Apropindu-se de colțul clădirii, încercă prudent să privească de-a lungul străzii Lovskaia și zări departe la capătul ei niște călăreți cu pete albastre pe căciuli, jucându-și armăstarii în frâu. Ceva se petrecea și acolo și din când în când răsuna câte un foc de armă. O zbughi spre Lyubotskaya. Abia atunci zări și el o ființă omenească. O cucoană alerga din răsputeri pe trotuarul dimpotrivă. Pălăria cu pene negre îi se strâmbase într-o parte, iar în mâini îi se bălăbănea un coș împletit, de unde se străduia cu disperare să scape un cocoș voinic, țipând cât îl ținea gura: Petura, Petura! Din legăturica agățată de brațul stâng al cucoanei, cădeau pe trotuar un morcov după altul. Cucoana țipa vărsând și roaie de lacrimi și izbindu-se de zidurile clădirilor. Cu iuțeala vântului se mai strecură și un alt ins, făcându-și într-una semnul crucii și țipând cât îl ținea gura: Doamne Iisuse, Volodca, Volodca, vine Petliura peste noi! La capătul Lyubotskăi se văzu lume mai multă alergând încolo și încoace, agitându-se pierind în dosul porților. Un cetățean într-un palton negru, zăpăcit cu totul de groază, sări către una din porți, bastonul îi se înțepeni printre vergelele de fier și omul înfricoșat și îl frânse cu zgomot. Timpul trecea și Nicolca se pomeni deodată că se lasă înserarea. Chiar în clipa când ieși în fugă din Lyubotskaya către povârnișul Volski, la colț se și aprinse un felinar electric și începu să zumzăie. Peste geamul unei dugheni coborâ duduind un stor de tablă și acoperi toate cutiile pestrițe cu inscripția praf de săpun aflate în vitrină. Încercând să dea colțul, un birjar care venea în goană cu sania o prăvăli pe o parte și începu să-și lovească furios gloaba cu biciul. Pe lângă Nicolca zbură îndărât o casă cu 3 etaje și cu 3 scări în față. Toate ușile clădirii duduiră pe rând și un ins cu guler de lutru goni prin fața lui Nicolca, urlând înspre poarta căscată: Piotr, Piotr, ți-ai pierdut mințile, închide poarta! Se mai trânti o ușă din dreptul unei scări, iar din adâncul gangului o voce de femeie se auzi strigând: Petliura, vine Petliura! Cu cât alerga mai departe Nicolca spre cartierul Salvator al Podolului, de care pomenise Naiturs, cu atât mai multă lume fugea, se agita și se năpustea care încotro pe străzi. Totuși, cei de aici nu mai erau atât de speriați și nu alergau cu toți în aceeași direcție cu Nicolca, ba unii veneau chiar din sensul opus. Aproape de capătul povărnișului care ducea către Podol, pe ușa unei clădiri de piatră cenușie, își făcu solemn apariția un cadet. Purta o manta cenușie cu epoleți albi pe umeri și cu câte o literă V peste fiecare din ei. Avea nasul mic cât un nasture. Ochii îi umblau vioi încolo și încoace, iar la spate îi se bălăbănea o dita mai armă. Trecătorii îl zăriră și se împrăștiară îngroziți. Cadetul rămase câteva clipe pe trotuar, apoi, arborând un aer grav, de cercetaș neînfricat, trase cu urechea la împușcăturile care se întețeau în orașul de sus, își ridică nasul, adulmecă și dădu să plece. Nicolca își schimbă pe loc itinerarul. Traversă trotuarul și, proțăpindu-se în fața micului cadet, îi strigă în șoaptă: Zvârleți arma și ascunde-te imediat! Băiatul tresării se sperie, făcu un pas înapoi, dar își reveni și încercă să amenințe cu arma. Atunci Nicolca folosi un procedeu vechi și bine cunoscut. Îl împinse într-una cu pieptul, îl vârâ în interiorul clădirii, iar acolo a ajuns într-un mic vestibul șopti, apăsând pe fiecare cuvânt: Îți spun încă o dată să te ascunzi. Sunt Juncker și eu. Să știi că e dezastru. Petliura a pus mâna pe oraș. Cum adică a pus mâna?" întrebă cadetul și rămase cu gura căscată, lăsând să se vadă că în partea stângă avea lipsă un dinte. Așa bine," îi răspunse Nicolca și arătând cu brațul către oraș adăugă: Îi auzi? Acolo sunt numai cavaleriști de lui Petliura, pe toate străzile. Abia am scăpat și eu cu viață. Fugi acasă, ascundeți pușca și anunță-i pe toți ceilalți." Elevul încremeni și așa încremenit, Nicolca îl lăsă în vestibul. Nu-și mai putea pierde timpul cu el, de vreme ce era atât de greu la minte. Mai încolo, către Podol, nu mai văzu niciun om alergând pe străzi. Totuși lumea se mai frământa și aici, bancă destul de mult. Trecătorii își iuțeau pasul, își lăsau mereu capul pe spate, trăgând cu urechea, iar bucătăresele ieșeau pe scări și pe la porți, aruncându-și la repezeală pe umeri câte o broboadă. Din orașul de sus răsuna fără încetare clocotul mitralierelor. Totuși nici de aproape și nici de departe nu se mai auzi, la acea oră târzie a zilei de 14 decembrie, vreo un bubui de tun. Drumul lui Nicolca fu îndeajuns de lung, până să taie de-a curmezișul întregul cartier al Podolului, amurgul înveli tot mai mult ulițele geroase,
iar fulgii mari și pufoși, zburând prin petele de lumină ale felinarelor, potoliră și ei încetul cu încetul învălmășala și spaima oamenilor. Prin rețeaua rară a ninsorii licăriră lumini, sclipiră vesele vitrinele magazinelor și ale dughenilor, dar nu ale tuturor, căci unele din ele rămaseră zăvorâte, oarbe. De sus, fulguiala se pornise cu și mai multă întârziere. Când Nicolca ajunse la capătul străzii sale, la povărnișul Alexeevski și începu să-l urce către casă, zări la poarta cu numărul 7 un tablou idilic. Doi băiețandri, în bluze și căciulițe cenușii, tricotate, abia coborâseră cu săniuța din vârful dealului. Unul din ei, mic și rotofei, ca un bulgăre, plin de zăpadă pe haine, ședea jos și se înneca de râs. Celălalt, mai măricel, subțiratec și foarte serios, încerca să desfacă sfoara în odată a săniuței. În poarta casei stătea un flăcău îmbrăcat într-un cojoc lung până la glezne și se scobea în nas. Împușcăturile se întețiră. Răsunau de pe deal din cele mai diferite părți ale orașului. Vasea, Vasea, când m-am dat odată cu fundul de stâlp, chicoti băiețașul cel mititel. Câte pașnic se dau cu săniuța, a gândi mirat Nicolca și îl întrebă cu multă amabilitate pe flăcăul din poartă. Spune-mi, te rog, de ce se trag focuri de armă acolo sus? Flăcăul își scoase degetul din nas, se gândi și spuse rar. Omoară ai noștri la ofițeri. Nicolca îl privi pe sub strâncene și se jucă mașinal în buzunar cu mânerul pistolului. Băiatul mai mare glăsui și el, înciudat. Îi ucid pe ofițeri, așa le trebuie. Nu erau decât 800 în tot orașul și făceau pe nebunii. Acum a venit Petliura și a adus cu el 1.000.000 de soldați. Se întoarse îndată și plecă, trăgându-și săniuța. La geamul dinspre veranda al salonașului, storul gălbui zbură în lături. Pendula tong-tang, tong-tang. Alexei a venit? O întrebă Nicolca pe Elena. Nu, îi răspunse ea și izbucni în plâns. E întuneric. Toată casa zace în întuneric. Doar la bucătărie mai pâlpâie o lămpiță. În dreptul mesei șade Aniuta și plânge. Desigur, tot cu gândul la Alexei Vasilievici. În soba din dormitorul Elenei, lemnele ard cu vâlvătai. Prin grătarul ușiței se strecoară petece de lumină și joacă înfierbântate pe dușumea. Elena, care abia s-a potolit din plâns, cu gândul la Alexei, șade pe un scăunel, sprijinindu-și obrazul în palmă. Nicolca stă în dreptul ei pe covor, în irizarea roșie încinsă, cu picioarele larg desfăcute. Colonelul acela, bolbotun, al de Șceglov, ziceau de unăzi că în realitate nu e altcineva decât marele duce Mihail Alexandrovici. Cum o fi, cum n-o fi, dar aici, în umbra întrețesută cu străluciri de flacără, s-a înscăunat deznădejdea. La ce bun să-l mai plângi pe Alexei? Parcă l-ai mai putea ajuta cu ceva? Fără îndoială că l-au împușcat. Asta e limpede. Ei nu fac prizonieri. Dacă n-a venit, înseamnă că au pus mâna pe el, împreună cu întreg divizionul, și l-au ucis. Toată nenorocirea e că Petliura are, după cum se spune, o armată de 800.000 de oameni aleși pe sprânceană, iar noi am fost înșelați, ne-au trimis la moarte. De unde s-a iscat totuși o asemenea înfricoșătoare armată? O fi prins ființă din unduirea geroasă a negurei, din văzduhul amurgului cu cristale albastre de gheață. Totul e învăluit în negură, totul. Elena se ridică și își întinde brațul. Blestemați să fie nemții, blestemați! Dacă nu-i va pedepsi Dumnezeu, înseamnă că Dumnezeu nu face dreptate. Oare e cu putință ca nemții să nu răspundă pentru toate acestea? Ba nu vor răspunde. Vor trece prin aceleași chinuri prin care trecem și noi. Repetă înfrigurată prin aceleași chinuri, într-adevăr ca pe un blestem. Peste obraz și peste piept îi jucau reflexele sângerii ale flăcărilor, iar în ochii goi îi pâlpâia o adâncă ură. Sub năvala unei asemenea izbucniri, Nicolca, nemișcat, cu picioarele rășchirate, se simți pătruns de amărăciune și deznădejde. Poate că n-a murit, rosti cu sfială. Trebuie să te gândești că e totuși medic. Chiar dacă au pus mâna pe el, s-ar putea să nu-l omoare, ci să-l ia prizonier. Pisici vor mânca și se vor omorî unii pe alții, cum ne omorâm și noi, vorbea într-una Elena, amenințând flăcările cu degetul. Bolbotun nu poate fi marele duce. Nu există nici armata aceea de 800.000 de oameni, cu atât mai puțin de 1.000.000. Totuși plutim în negură. Astea sunt niște vremuri de restriște. Cât despre Talberg, s-a dovedit a fi un om deștept, a șters-o la timp.
Cum joacă flăcările pe dușumea. Și totuși au fost cândva vremuri pașnice și ținuturi pline de vrajă. De pildă Parisul și Ludovic cel cu iconițe la pălărie și Clopin, Trulirfu, târându-și ciolanele și încălzindu-se la un foc cum e acesta dinaintea mea. Până și Clopin, nevolnicul, o ducea bine, dar nicăieri niciodată n-a existat o bestie mai scârboasă decât rândașul acela roșcat, Nero. Desigur, toată lumea ne urăște, dar acela e un adevărat șacal. Să mă apuce de mână pe la spate. Și iată că atunci răsunară de afară mai multe bubuituri de tun. Nicolca sări în picioare și fugi prin odaie. Elena, auzi? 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 Poate că sunt nemții, poate că au sosit aliații să ne sprijine, cine-o fi? Doar aceștia nu pot bombarda orașul de vreme ce au pătruns în el. Nicol, să știi că nu te las să pleci, nu te las, te implor să rămâi aici, nu-ți pierde mințile. M-aș duce numai până sus la biserica Sfântul Andrei să mă uit, să trag cu urechea, doar de acolo se vede întreg podolul. Mă rog, du-te. Dacă poți să mă lași singură în asemenea clipe, du-te. Nicolca se simți rușinat. Bine, atunci mă duc numai până în curte. Vin și eu cu tine, Lenocca. Dar dacă între timp sosește Alexei, din curte nu o să auzim soneria de la intrare. Nu o să o auzim și vinovat pentru asta ai să fii tu. Bine, Lenocca. Atunci îți dau cuvântul meu de onoare că n-am să fac un pas afară din curte. Pe cuvântul tău? Pe cuvântul meu. Că n-ai să ieși pe poartă? Că n-ai să te urci pe deal, că ai să stai în curte? Pe cuvântul meu. Du-te. În ziua aceea de 14 decembrie 1918, ninsese cu nemiluita peste oraș. Tunurile misterioase, neașteptate, își porniseră vuietul pe la orele 9 seara. Dar nu li se auzi bubuitul decât numai un sfert de ceas. Zăpada îi se topea lui Nicolca la ceafă și el se tot lupta cu ispita de a porni să urce dealul troienit. Ar fi putut să vadă de acolo nu numai cartierul Podolului, ci și o parte a orașului de sus, clădirea seminarului, sutele de lumini ale înaltelor clădiri din centru, precum și dealurile din jur, cu puzderia lor de căsuțe, ale căror ferestre mici licăreau palid ca niște candele. Dar cuvântul de onoare nimeni nu trebuie să și-l calce, pentru că altfel nu s-ar mai putea trăi pe lume. Așa gândea Nicolca. La fiecare bubuit ce se auzea lugubru din depărtare, el se ruga cam astfel: Dă, Doamne! Dar tunurile amuțiră. Au fost tunuri de ale noastre, gândi cu durere Nicolca. Revenind de la poartă, aruncă o privire pe geam la șceglovi care locuiau alături. Într-o aripă a casei, storul alb din fereastră se răsucise și el o văzu pe Maria Petrovna făcându-i baie lui Petca. Petca ședea gol pușcă în albie și plângea tăcut, pentru că intrase să pună în ochi și lustura. Maria Petrovna storcea un burete peste capul lui Petca. Pe o frânghie se legănau niște rufe puse la uscat, iar peste ele umbla, aplecându-se în răstimpuri, umbra mare a Mariei Petrovna. Lui Nicolca îi se păru că la Șceglov e cald și bine, iar el, în manteaua sa deschiată, se simți stingher și înfrigurat. Pe o câmpie troienită, la vreo 8 verste de capătul orașului, spre miază noapte, într-o colibă de paznic părăsită, pe care omătul alb aproape că o astupase cu totul, ședea un capitan. Pe meșcioara de lângă el zăcea un coltuc de pâine, era așezată cutia galbenă a unui telefon de campanie și alături o lămpiță de o șchioapă cu sticla ei burtoasă și afumată. În sobă flăcăruia sta gata să se stingă. Capitanul era mititel, avea un nas lung și ascuțit și purta o manta cu guler lat. Cu mâna stângă capitanul ciupea și fărâmița coltucul de pâine, iar cu dreapta apăsa butoanele telefonului. Telefonul însă părea că murise și nu-i răspundea în niciun fel. Dincolo, afară, până la vreo 5 verste în jurul capitanului, nu se mai afla nimic, decât troienele de zăpadă și o beznă adâncă prin care se zbătea șuierând cu umplit vifornița. Mai trecu un ceas și capitanul își luă gândul de la telefonul care amuțise. Către orele 9 seara, pufni pe nări, apoi nu se știe de ce spuse cu glas tare: Poți să înnebunești? De fapt ar trebui să mă împușc. Abia atunci, parcă răspunzându-i la cele ce spusese, telefonul se porni să chițăie. Bateria a 6-a? Întrebă o voce depărtată. Da, da, răspunse în culmea bucuriei capitanul. Venind din depărtare, glasul pătruns de îngrijorare îi se păru și el plin de bucurie, deși era un pic răgușit.
Deschideți neîntârziat focul asupra văii. Depărtatul interlocutor, o răcăi gângaf pe fir. Foc continuu. Glasul se întrerupse. Am impresia... Glasul fu întrerupt și de data aceasta. Da, vă ascult, urla într-una capitanul în receptor, schimonosindu-se disperat. Urmă o pauză lungă. Nu pot să deschid focul, spuse tot în receptor capitanul, dându-și seama limpede că vorbește în gol, dar neizbutind să se oprească. Întregul meu efectiv plus 3 sublocotenenți au fugit. La baterie am rămas numai eu. Transmiteți asta la post Volânski. Capitanul mai stătu un ceas în colibă, apoi ieși afară. Viscolul prinsese putere. Cele 4 tunuri mohorâte și fioroase se și acopereau de zăpadă, iar peste țef și închizătoare se înălțaseră creste mici de omat. Se năpusteau și piereau vârtejuri tăioase și capitanul înaintă clătinându-se prin șuierul înghețat al viforniței ca un orb. Astfel, orbecăind prin beznă, se chinui multă vreme, până ce izbuti în sfârșit să desfacă pe pipăite unul din cele 4 închizătoare. Voi să-l arunce în puțul de lângă colibă, dar se răzgândi și reveni înăuntru. Mai ieși de 3 ori afară în viscol, desfăcu toate închizătoarele și le ascunse în pivniță, sub dușumeaua colibei, unde paznicul pusese la păstrare niște cartofi. Pe urmă, stingând lampa, o porni înainte prin întuneric. Merse vreme de vreo 2 ceasuri, înotând prin zăpadă, nevăzut și neauzit de nimeni, și ajunse la șoseaua care ducea spre oraș. Pe șosea luceau palid luminile rare ale felinarelor. Lângă cel dintâi felinar, îl uciseră, înjunghiindu-l cu săbiile, niște călăreți cu coz de cal în vârful căciulilor și îi luară cizmele și ceasul. Același glas izvorâ în receptorul unui alt telefon, aflat la 6 verste departare de colibă către apus, într-un bordei de pământ. Deschideți focul asupra văii, neîntârziat. Am impresia că inamicul a trecut printre noi și dumneavoastră, spre oraș. Mă auziți? Mă auziți? I se răspunse din bordei. Aflați la post. Legătura se întrerupse. Apoi, fără să mai asculte glasul din receptor, o răcăi din nou. Foc continuu asupra văii, asupra cavaleriei. Și se întrerupse cu totul. Din bordei, cu felinare în mâini, ieșiră afară în viscol 3 ofițeri și 3 iuncheri, înfofoliți cu toții în cojoace. Cel de-al 4-lea ofițer și alți 2 iuncheri se și aflau lângă tunuri, în dreptul felinarului, pe care viscolul amenința într-una să-l stingă. Peste 5 minute, tunurile începură să sară în sus și să bată cu furie în noapte. Rostogoliră vuiet cu tremurător peste împrejurimi, ducându-l și până la casa cu numărul 13 de pe povârnișul Alexeevski. De Doamne! O sotnie călare zburătăcind prin viscol țâșni din beznă prin lumina felinarelor și îi ucise pe toți iuncherii și pe cei 4 ofițeri. Comandantul rămas în bordei, lângă telefon, își trase un glonte în gură. Ultimele cuvinte ale comandantului fură: canaliile de la comandament. Îi înțeleg foarte bine pe bolșevici. Noaptea Nicolca aprinse becul de sus în odăița sa din colțul clădirii și săpă cu briceagul în lemnul ușii o cruce mare, iar de desubt o inscripție strâmbă. C. Tours, 14 decembrie 1918, ora 4 DA. Penai îl lăsă deoparte din motive de conspirație, pentru cazul când vor veni cu percheziția oamenii lui Petliura. Voi să rămână treaz ca să poată auzi soneria. Îi bătu Elenei în perete și îi spuse: culcă-te, că eu n-am să dorm. Și îndată a dormit Buștean, îmbrăcat cum era, pe divanul din colț. Elena rămase de veche până în zori și tot trase mereu cu urechea să audă clopoțelul soneriei. Dar clopoțelul nu mai sună deloc. Alexei, fratele cel mare, dispăruse. Un om necăjit și frânt de oboseală are nevoie de odihnă și cu toate că e trecut de 11, ar dormi într-una, deși ce-i drept o face într-un mod foarte original. Îl supără cizmele, centura i s-a înfipt sub coaste, gulerul îl strânge de gât, iar un coșmar i s-a urcat cu lăbuțele până sus pe piept. Nicolca zăcea cu capul dat pe spate, obrazul îi se învinețise, din gât îi țâșnea un șuier subțire. Un șuier.
apoi zăpadă multă și un fel de pânză de paianjen. Oriunde te-ai uita, numai pânză de paianjen, naiba s-o ia. Cel mai important lucru e să-ți faci loc prin pânza aceea, căci se îngroașă blestemata de ea, se îngroașă mereu, gata să-ți ajungă la obraz. S-ar putea să te înfășoare în așa hal să nu mai poți scăpa de ea niciodată. Te sufoci și gata, s-a zis cu tine. Dincolo de păienjenișul acela e zăpadă curată și albă, câtă vrei, câmpii întregi de zăpadă. Tocmai spre zăpada aceea trebuie să-ți faci loc, ba chiar în mare grabă, pentru că de undeva un glas plin de spaimă s-a și auzit strigând, Nicol! Ori tocmai atunci, în pânza de paianjen, a nimerit o pasăre foarte vioaie și a început să bată cu pliscul. Tiki, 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 fiu, fiu, tiki, tiki, naiba s-o ia, nu se zărește nicăieri. Totuși continuă să șuiere undeva pe aproape. Ba mai e și altcineva care își plânge soarta și se mai aude și glasul acela dintâi, Nic, Nic, Nicolca! Oh, răcni Nicolca, rupse pânza de paianjen și se săltă brusc, cu părul vâlvoi, cu hainele în neorânduială. Părul cânepiu i se răvășise în așa hal de parcă cineva ar fi tras de el multă vreme. Cine-i? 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 Întrebă înspăimântat, neizbutind să priceapă ce se întâmplase. Cine? Cine, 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 așa, așa, fi, fiu, fiu, ha, răspunse pânza de paianjen, iar o voce plină de lacrimi lăuntrice se auzi spunând, așa este, cu amantul. Îngrozit, Nicolca se lipi de perete, holbându-și ochii la arătarea care îi se oprise în față. Arătarea purta un veston cafeniu, pantaloni bufanți de aceeași culoare, precum și o pereche de cizme cu carâmbi galbeni ca de jocheu. Ochii tulburi și triști priveau din orbitele adânci ale unui cap nemaipomenit de mare și tuns chilug. De bună seamă, arătarea mai era încă destul de tânără, totuși pielea de pe obrazii se făcuse cenușie ca la bătrâni, iar dinții îi erau galbeni și strâmbi. Năluca ținea în mâini o colivie mare, acoperită cu o broboadă neagră, precum și un plic albastru desfăcut. Se vede că încă nu m-am trezit din somn, gândi Nicolca și făcu o mișcare cu mâna, încercând să destrame vedenia, precum mai adineauri pânza de paianjen, dar degetele îi se loviră de gratile coliviei, pricinuindu-i o durere pătrunzătoare. Pe sub broboada neagră zvâgnică apucată o pasăre și se porni să șuiere, să țipe și să lovească în jurul său cu pliscul. Nicolca strigă de undeva de foarte departe glasul plin de neliniște ale Elenei. Doamne Iisuse, gândi Nicolca, să știi că m-am trezit într-adevăr, dar în aceeași clipă m-a cuprins nebunia și știu de ce. M-au istovit peste măsură luptele, Dumnezeule. Am și început să văd în față tot felul de bazaconii. Bine, dar degetele... O, Doamne! Alexei nu s-a mai întors, așa e, nu s-a mai întors. L-a ucis, vai, vai, vai. Cu amantul, chiar pe divanul acela, acolo unde obișnuiam să-i citesc versuri, rosti vedenia cu o voce tragică. Năluca se răsuci ușor către ușă, de bună seamă la un interlocutor nevăzut, pentru ca după aceea să nu se mai adreseze decât lui Nicolca. Da, chiar pe divanul acela. Or fi stând și acum să se sărute, după ce am semnat polițe pentru 75.000 fără ca măcar să mă uit la ele, ca un gentleman. Căci am fost și voi rămâne în veci un gentleman. N-au decât să se sărute. Oh! Ah, gândi Nicolca, ochii îi ieșiră din orbite, iar pe spate îi lunecară fior de gheață. De fapt, vă cer scuze, vorbi Năluca, lăsând tot mai mult în urmă negura cea legănătoare a visului și luând înfățișarea unui om în carne și oase. Am impresia că nu mă înțelegeți prea bine. În cazul acesta poate doriți să citiți această scrisoare. Ea o să vă lămurească totul. Ca un gentleman ce mă aflu, nu mi-ascund rușinea de care am avut parte. Cu aceste cuvinte, necunoscutul îi întinse lui Nicolca plicul mare și albastru. Năucidea binelea? Nicolca îl desfăcu și, mișcându-și buzele, începu să citească rândurile așternute cu un scris grăbit, cu litere mari, vădind o adâncă tulburare. Data expedierii lipsea, iar pe foița gingașă de culoarea cerului stăteau scrise următoarele. Scumpa mea, scumpă Lenocca, îți cunosc bunătatea inimii și de aceea vi-l trimit direct, ca la niște adevărate rude ce-mi sunteți. De fapt, v-am expediat și o telegramă, dar bietul băiat o să vă povestească totul, am anunțit. Lariosic a avut de suferit o lovitură cumplită, încât multă vreme m-am temut că o să-l doboare. Milocica Rupțova, cu care, după cum știți, s-a căsătorit anul trecut, s-a dovedit a fi o viperă veninoasă. Adăpostiți-l la voi, vă implor, și încălziți inima.
așa cum știu că o puteți face. Am să vă trimit la timp cele necesare pentru întreținerea lui. Orașul Jitomir i-a devenit cu totul nesuferit și să știți că îl înțeleg foarte bine. Dar nu vă mai scriu nimic. Sunt mult prea necăjită, iar trenul sanitar e gata de plecare, așa că o să vă povestească chiar el, de-a fir apăr, cum s-au petrecut lucrurile. Vă sărut pe toți, îl sărut și pe Serioja. Urma o iscălitură indescifrabilă. Am luat și pasărea cu mine, spuse necunoscutul, oftând din greu. Pasărea e cel mai bun prieten al omului. Desigur, mulți au impresia că e deprisos, dar eu pot spune atât, o pasăre nu e în stare să facă niciun rău nimănui. Fraza din urmă îi plăcu nespus lui Nicolca. Nemai încercând să înțeleagă ceva, își scărpină jenat sprânceana cu colțul plicului și dând să-și coboare picioarele de pe canapea gândi. Se va supăra oare dacă am să-l întreb care îi este numele de familie? Ce întâmplare ciudată! E Canar? Întrebă în cele din urmă. Dar ce Canar? Răspunse cu mult entuziasm necunoscutul. Mai ales că nu-i cănăriță, ci Canar Sadea. Bărbătuș, mai am la Jitomir încă 15 dintre ăștia. I-am mutat la mama să-i poată hrăni. Ticălosul acela cred că le-ar fi sucit gâtul la toți. Nu suferă păsările. Îmi dați voie să o pun deocamdată pe biroul dumneavoastră? Vă rog, spuse Nicolca. Ați venit de la Jitomir? Chiar de acolo, răspunse necunoscutul. Și închipuiți-vă ce coincidență, am venit aici împreună cu fratele dumneavoastră. Care frate? Cum care? Fratele dumneavoastră a venit aici împreună cu mine, răspunse mirat necunoscutul. Care frate, domnule, țipă jalnic Nicolca, spune care frate? Oare eu am frați la Jitomir? Fratele dumneavoastră mai mare. Glasul Elenei se auzi limpede din salon. Nicolca, Nicolca, Ilarion Larionuci, trezește-l odată, trezește-l. Trichi, fit, trichi, țipă prelung pasărea din colivie. Nicolca scăpă din mâini plicul cel albastru și se repezi glonț prin bibliotecă în sufragerie. Ajuns acolo încremenit cu mâinile desfăcute în lături. Alexei Turbin, purtând un palton negru străin cu căptușeala ruptă și niște pantaloni negri străini și ei zăcea nemișcat pe canapeaua cea mică de sub pendulă. Chipul îi se acoperise de o paloare vineție, iar fălcile îi se încleștaseră. Elena se agita în jurul lui. Halatul îi se desfăcuse și îi se vedeau ciorapii negri și dantela desuurilor. Îl prindea pe Turbin când de nasturii de la haină, când de mâini și striga într-una, Nicol, Nicol! La numai câteva clipe după aceea, Nicolca Turbin, cu chipiul studențesc dat pe spate, cu manteaua cenușie fluturând în jurul, alerga răsuflând din greu în sus pe povărnișul Alexeevski și mormăia nedeslușit. Dar dacă nu e acasă? Ia te uită ce poveste cu carâmbi galbeni! Pe Kurițchi nu-l putem chema în niciun caz, asta e clar ca lumina zilei. Chit și cot. Pasărea îi ciocănea asurzitor în cap. Chiticot, chiticot. O oră mai târziu, pe dușumeaua din sufragerie se afla un lighean plin cu apă ce se înroșise, zăceau azvârlite tampoane de tifon însângerat, precum și niște cioburi de farfurii pe care le răsturnase de pe bufet, necunoscutul cu carâmbii galbeni, pornit în căutarea unui pahar. Toată lumea alerga încolo și încoace strivind cioburile sub picioare. Turbin, cu chipul încă palid, dar care nu mai avea culoarea vineției de până atunci, continua să zacă între pernele albe. Își venise în fire și voia să spună ceva, dar medicul cu țăcălie, cu un pensâne pe nas și cu mânecile suflecate, se aplecă peste el și, ștergându-și cu tifon mâinile însângerate, îi spuse, n-ai voie să vorbești, colega. Aniuta, cu ochii ei enormi pe chipul alb de cretă, și Elena, cea roșcată, cu părul răvășit, îl ridicară pe Turbin și îi dădură jos cămașa stropită de sânge și de apă, având o mânecă spintecată cu totul de sus până jos. Tăiați-o mai departe, tot nu mai e bună de nimic, spuse omul cu țăcălie. Sfârtecară cu foarfe ca toată cămașa, desfăcând-o bucată cu bucată, și dădură la iveală trupul slăbit, gălbui, precum și brațul stâng, pe care cu câteva clipe înainte medicul îl bandajase până sus la umăr. De sub tifon ieșiră capetele teșite ale atelelor. Nicolca, stând în genunchi, desfăcu grijuliu nasturii și îl dezbrăcă pe Turbin de pantaloni. Dezbrăcați-l cu totul și vărâți-l în așternut, mormăi cu o voce de bas,
omul cu barbișonul ascuțit. Aniuta îi turnă pe mâini dintr-o cană de tablă și fulgii de săpun se lăsau ușor în ligheană. Necunoscutul sosit de la Jitomir se oprise într-un colț, neluând parte la agitația din odaie, și privea când cu amărăciune la vesela spartă, când, îmbujorându-se, la Elena cea cu îmbrăcămintea mototolită, acum halatul pe care îl purta îi se desfăcuse cu totul. Ochii necunoscutului pluteau în lacrimi. Îl transportară cu toții pe Turbin din sufragerie în odaia lui, de data aceasta intervenind și necunoscutul. Își vârâ mâinile pe sub genunchii lui Turbin și îi purtă pe sus picioarele. Dincolo în salon, Elena îi întinse medicului câteva bancnote. Omul făcu un gest de refuz. Vai de mine, se poate?" spuse el. De la un medic? Să știți că la mijloc e o problemă mai gravă. De fapt, ar trebui să-l transportați la spital." Nu se poate," răsună vocea slăbită a lui Turbin. Nu se poate la spit. N-ai voie să vorbești, colega," făcu doctorul. Vom rezolva cumva situația. Desigur, îmi dau și eu seama. Nici dracu nu mai știe ce se petrece în oraș." Făcu un semn spre fereastră. Cred că are dreptate, nu se poate." Bine, atunci să stea acasă. Am să mai trec diseară să-l văd." E grav, doctore?" întrebă cu neliniște în glas Elena. Doctorul își pironi ochii în parchet, ca și când diagnosticul cu pricina s-ar fi aflat acolo. Pe urmă își drese glasul, își răsuci țăcălia și răspunse. Osul îi este intact. Vasele mari nu i-au fost atinse, nici nervul. Dar o infecție tot se va produce. În rană au nimerit petece de stofă de la manta. După cum vedeți, face febră. Izbutind să exprime aceste neîndeajuns de limpezi frânturi de idei, medicul își înălță glasul și rosti de asta dată cu multă hotărâre. Îi trebuie liniște deplină. Dacă va avea dureri, morfina eu injectez chiar eu diseară. Îi dați numai lichide. De exemplu, puteți să-i faceți un bulion. Și să nu vorbească prea mult. Doctore, vă rog tare mult. Ne-a rugat și el să nu spuneți nimănui. Medicul îi aruncă Elenei pe sub sprâncene o privire lungă și posomorâtă, apoi se auzi mormăind. Desigur, îmi dau seama. Cum Dumnezeu lor fi atins? Elena doar oftă scurt și înălță din numeri. Bine, bine, făcu medicul și o porni greoi ca un urs spre vestibul. Partea a treia. 12. În micul dormitor al lui Turbin, peste cele două ferestre care dădeau spre veranda cu geamlăc, se lăsară storuri subțiri din pânză cernită. În odaie se cuibăriseră umbre și doar capul Elenei se mai zări strălucind. Ca o replică, la acea lumină arămie, se întrezări pe canapea o pată albă, gâtul și obrazul lui Turbin. Firul împletit al unei lămpi mititele unduia ca un șarpe la picioarele scaunului, iar lămpița trandafirie cu abajurul ei de o șchioapă se aprinsese făcând din zi noapte. Turbin îi arătă Elenei spre ușă, semn să o închidă. S-o previ chiar acum și pe Aniuta, să tacă din gură. Bine, bine, nu mai vorbi Alioșa atât de mult. Asta o știu și eu, vorbesc încet. Ah, numai să nu rămân fără mână. Ce ți-o fi trecând prin minte? Stai liniștit și nu mai vorbi. Paltonul doamnei aceleia îl oprim deocamdată aici, la noi? Da, da. Vezi să nu încerce Nicol ca să îl ducă, că pe stradă auzi și tu ce se petrece și, în general, să nu-i dai voie ferita Sfântul să iasă din casă. Ocrotește-o, Doamne! Să aibă parte numai de bine, făcu Elena cu sinceritate și căldură. Poftim de mai spune că nu se află și oameni cu suflet pe lume. Pomeții bolnavului se colorară ușor, iar ochii se fixară în tavanul scund și alb, apoi și îndreptă spre Elena și făcând o strâmbătură rosti. Da, mai voiam să te întreb, ce-i cu mormolocul acela? Elena pătrunse în raza trandafirie și dădu din numeri. Știi, numai cu vreo 2 minute înainte să vii tu, sună cineva la ușă. Când colo mă pomenesc cu dumnealui, e nepotul lui Serioja și a venit la noi de la Jitomir. Doar ai mai auzit de el. Îl cheamă Surjanski, Larion, vestitul Lariosic. Și ce vrea? A venit la noi cu o scrisoare, se pare că e vorba de o dramă conjugală, abia a început să-mi povestească și tocmai te-a adus dânsa cu trăsura. Parcă l-am văzut că are și o amărâtă de pasăre. Elena se aplecă peste pat și în ochi îi jucară scântei de veselie și groază. Ce să mai vorbim de pasăre? Vrea el însuși să locuiască la noi, nici nu știu ce să fac. Să locuiască la noi?
Închipuiești. Numai te rog să nu te miști și să nu vorbești. Maică sa ne-a trimis o scrisoare prin care ne imploră să-l primim. Doar Lariosic ăsta e idolul ei, în viața mea n-am văzut un asemenea tontălău. Cum a venit a și început să spargă vesela, serviciul de masă albastru. N-au mai rămas din el decât 2 farfurii. Ei, poftim, el ne mai lipsea. În umbra acea trandafirie din dormitor se mai auziră multă vreme șoapte, când mai repezi, când mai potolite. Dincolo de ușă și de portieră vuia în surdină glasul lui Nicolca, precum și acela al musafirului nepoftit. Elena își întindea palmele, implorându-l pe Alexei să vorbească mai puțin. Din sufragerie răsunau clinchete subțiri. Aniuta se apucase acolo să măture cioburile serviciului albastru. În cele din urmă și, tot în șoaptă, cei doi ajunseră la o hotărâre care suna cam astfel. Ținând seama că în oraș se vor petrece de acum înainte tot felul de lucruri neprevăzute și se prea poate să înceapă rechizițiile de apartamente, ținând seama și de faptul că banii s-au cam terminat, iar Lariosic își va plăti integral întreținerea, să se accepte instalarea lui în apartament. Să fie însă obligat a respecta obiceiurile turbinilor. Cât privește pasărea, să fie pusă la încercare. Dacă se va dovedi de nesuferit, să se ceară urgent îndepărtarea ei din casă, stăpânul însă nefiind supus evacuării. Cât despre serviciul de masă, datorită faptului că Elena nu va fi în stare, desigur, să-i obiecteze ceva lui Lariosic și că, în general, asta ar fi o meschinărie, întâmplarea să fie dată uitării. Lariosic să locuiască în bibliotecă, să-i se pună acolo un pat cu arcuri și să altea și o măsuță. Elena trecu în sufragerie. Lariosic stătea în picioare într-o poză de profundă mâncnire, cu capul aplecat și cu ochii țintiți la locul de pe bufet unde altădată se înălțau teanc cele 12 farfurii. Ochii de un albastru spălăcit îi erau pătrunși de amărăciune. Nicolca se proptise dinaintea lui și l-asculta cu gura căscată. În priviri îi se citea o teribilă curiozitate. La Jitomir duceam o mare lipsă de piele, cuvânta cu un aer mirat și descumpănit Lariosic. Mă înțelegi, nu se găsește deloc. O piele ca aceea pe care sunt obișnuit să o port nu există. Am lansat un apel printre cizmari, am oferit oricât, dar degeaba. Așa că am fost nevoit. Zărind-o pe Elena, Lariosic păli, își mută greutatea de pe un picior pe altul, apoi privind cine știe de ce, în jos la ciucurii de smarald ai capotului cu care era îmbrăcată, îi vorbi astfel. Elena Vasilievna, să știți că mă duc îndată pe la magazine, lansez acolo un apel și veți avea chiar astăzi un serviciu nou-nouț. Nici nu mai știu ce să vă spun, ce scuze să vă mai cer. Îmi dau prea bine seama că pentru serviciul acesta aș merita să fiu omorât. Sunt un ghinionist fără pereche. I se adresă lui Nicolca. Mă duc îndată pe la magazine, continuă, adresându-i se din nou Elenei. Te rog foarte mult să nu te duci la niciun fel de magazine, mai ales că sunt fără îndoială închise. Dumneata nu știi ce se petrece în oraș? Cum să nu știu, exclamă Lariosic. Doar am venit cu trenul sanitar, după cum ați aflat și din telegramă. Din care telegramă? Întrebă Elena. N-am primit nicio telegramă. Cum? Lariosic deschise o gură largă. N-ați primit? O clipă rămase tăcut, apoi se întoarse către Nicolca. Abia acum îmi dau seama de ce te uitai la mine cu atâta mirare. Să știți însă că mama v-a anunțat încă înainte să plec. V-a trimis o telegramă alcătuită din 63 de cuvinte. Din 63 de cuvinte, se miră Nicolca. Ce păcat! Astăzi telegramele vin foarte greu, mai bine zis, nu vin deloc. Ce mă fac în cazul ăsta, se necăji Lariosic? O să-mi permiteți să rămân la dumneavoastră? Privi zăpăcit în jurul său, lăsând limpede să se vadă cât de mult i-ar fi plăcut să rămână la turbini, să nu mai plece nicăieri în altă parte. Fii liniștit, răspunse Elena și dădu din cap cu bunăvoință. Suntem cu toții de acord. Rămâi aici și simte-te ca la dumneata acasă. Ai văzut ce nenorocire s-a bătut asupra noastră? Lariosic se necăji și mai mult. Ochii îi notară în lacrimi. Elena Vasilievna, spuse el însuflețit. Dispuneți de mine cum vă este voia, să știți că eu pot să nu dorm câte 3, ba chiar și câte 4 nopți la rând. Îți mulțumesc mult. Iar acum, Lariosic se adresă din nou lui Nicolca. Pot să te rog să-mi aduci o foarfecă? Buimăcit de mirare și curiozitate, Nicolca dispăru pe loc și reveni cu o pereche de foarfeci. Lariosic își prinse între degete un nasturi al vestonului, clipi des, apoi se întoarse din nou către Nicolca. De fapt, iartă-mă, să mergem pentru o clipă în odaia dumitale.
Intrând în odaia lui Nicolca, Lariosic își scoase vestonul, dând la iveală o cămașă fantastic de murdară, se înarmă cu foarfecele, își descusu căptușeala neagră lucioasă a vestonului și scoase de sub ea un teanc gros galben verzuit de bancnote. Îl duse cu solemnitate în sufragerie și îl așeză pe masă în fața Elenei spunând: Poftim, Elena Vasilievna, îmi iau permisiunea să vă înmânez chiar astăzi banii care vă sunt necesari pentru întreținerea mea. De ce atâta grabă? Făcu Elena îmbujorându-se. Oare nu se putea și mai târziu? Lariosic se grăbi să protesteze. Nu, Elena Vasilievna, vă rog să-i primiți chiar acum. În momente atât de grele, banii sunt totdeauna la mare preț, asta o știu prea bine. Desfăcu pachetul din care lunecă pe neașteptate fotografia unei femei. Lariosic o ridică la iuțeală, punându-și-o cu un oftat în buzunarul vestonului. Și apoi e mai bine ca banii să stea la dumneavoastră. Eu n-am nevoie de cine știe ce, numai de țigări și de niscaiva boabe pentru canar. Elena uită pentru o clipă rana lui Alexei și o licărire de plăcere îi se ivi în ochi. Atât de cuminți și așezate erau vorbele lui Lariosic. Să știi că nu-i chiar atât de tont cum l-am crezut, gândi, numai că e cam ciudat la fire, totuși îmi pare nespus de rău pentru serviciul albastru. Ce specimen curios, cugetă Nicolca. Uimitoarea apariția lui Lariosic avusese darul să-l abată de la gândurile mohorâte de până atunci. Aici sunt 8.000 de ruble, spuse Lariosic, mișcând pe tăblia mesei teancul pestriț ca o ombletă cu ceapă. Dacă sunteți de părere că e prea puțin, facem socoteală și am să-i scriu mamei să-mi mai trimită. Nu, o să vedem mai târziu, deocamdată e foarte bine, replică Elena. Acum uite despre ce-i vorba. Am să rog pe Aniuta să aprindă focul, ca să poți face imediat o baie fierbinte. Dar mai întâi te rog să-mi spui cum de-ai izbutit să vii, să te strecori, sau nu pricep. Elena mototoli banii și strecură în uriașul buzunar al capotului cu care era îmbrăcată. Amintirea păru că umple de groază ochii lui Lariosic. A fost un coșmar, exclamă, adunându-și mâinile ca un catolic la rugăciune. Timp de 9 zile, ba nu? Câte au fost? 10? Dați-mi voie. Duminică? Păi sigur că da, azi e luni. Timp de 11 zile încheiate am tot călătorit de la Jitomir până aici la dumneavoastră. 11 zile, strigă Nicolca. Ai văzut? I se adresă cu o mustrare de neînțeles Elenei. Da, 11 zile. Când am plecat, trenul era al Hatmanului, dar pe parcurs a ajuns să fie a lui Petliura. Și uite așa, sosim într-o zi la o stație. Cum îi spune? Stați? Ei, doamne, am uitat în fine. Când colo închipuiți-vă să mă pună la zid, nu alta. Au tobărât ăia ai lui Petliura cu cozile lor de cal. Erau albastre? Întrebă curios Nicolca. Roșii? Da, chiar cu ciucuri roșii și îmi strigă, dă-te jos, te împușcăm. Au crezut că sunt ofițer și m-am ascuns în trenul acela sanitar. Ori eu nu m-am folosit decât de o protecție. Le-a rugat mama pe doctorul Kurițchi. Kurițchi? Exclamă cu mult tâlc Nicolca. Ha! Chit și Cot, cunoaștem. Kitty Cot, răsuna de după ușă glasul canarului. Da, a discutat cu el, de fapt. El a și adus trenul acela la noi la Jitomir. Dumnezeule, am și început atunci să-mi fac rugăciunea. Zic, până aici mi-a fost. Încolo ce credeți? M-a salvat chiar pasărea asta mea. Zic, domnilor, eu nu sunt ofițer, sunt profesor, naturalist și le arăt canarul. Atunci unul m-a lovit după ceafă și îmi spune așa cu o prăznicie, du-te mă la dracu, naturalistule. Vă închipuiți ce impertinență. Ca un gentleman ce sunt, l-aș fi omorât, dar vă dați seama că... Ele se auzi înăbușit din dormitorul lui Turbin. Elena se răsuci pe călcâie și, fără să mai asculte, se repezi într-acolo. Calendarul spune că în ziua de 15 decembrie soarele apune la orele 3:30 după amiază. Astfel că amurgul pătrunsese în locuința turbinilor încă de pe la orele 3. Și totuși, la orele 3 după amiază, acele ceasornicului arătară pe chipul Elenei ora cea mai de jos și cea mai tristă a vieții, și anume ora 5:30. Amândouă acele lunecaseră de-a lungul cutelor de tristețe din colțurile gurii sale și coborâseră către bărbie. Elenei îi se citi în ochi amărăciune, dar și o fermă hotărâre de a ține piept necazului. Peste chipul lui Nicolca se arăta țepoasă și absurdă ora 1:20, și aceasta pentru că în minte îi se așternuse haosul și buimăceala provocate de semnificativele și enigmaticele cuvinte malo-provalnaia, cuvinte rostite cu o zi înainte de un muribund la o răscruce a războiului, cuvinte care trebuiau lămurite cât de curând. Haosul și greutățile fuseseră provocate și de Lariosic, cel atât de enigmatic și interesant,
care cu adevărat căzuse ca din cer senin în viața turbinilor, precum și de faptul că mai avusese loc un eveniment monstruos și totodată măreț. Petliura cucerise orașul. Îl cucerise chiar acel Petliura și, închipuiți-vă, chiar orașul acela. Dar ce anume avea să se mai petreacă de aici încolo, asta rămânea de neînțeles și de neprevăzut, chiar pentru cea mai luminată minte omenească. Era limpede numai faptul că doar cu o zi înainte se petrecuse o catastrofă înfiorătoare. Toți ai noștri fuseseră decimați, luați prin surprindere. Desigur, sângele lor cere răzbunare, asta e una la mână. Generalii aceia criminali, precum și ticăloșii de la comandamente, merită împușcați până la unul, asta e două la mână. Dar pe lângă spaimă se mai trezea și o vie curiozitate. Într-adevăr, ce o să fie mai departe? Cum vor trăi cei 700.000 de oameni aici în oraș, guvernați de un individ misterios care poartă un nume atât de urât și înfiorător, Petliura? Cine este el? Și de ce? Dar toate acestea trec deocamdată pe un plan secundar, față de ceea ce este cel mai important și mai înfiorător. Drept să vă spun, sunt niște lucruri care te îngrozesc. Până acum nu se știe nimic precis, totuși cu siguranță că și pe Mâșlaevski și pe Caracudă îi putem socoti pierduți. Nicolca spărgea gheața cu un satâr lat pe o masă netedă și unsuroasă. Bucățile de gheață se despicau scrâșnind, lunecau de sub satâr, săreau prin toată bucătăria, iar degetele lui Nicolca amorțiseră de-a binelea. Punga pentru gheață cu capacul ei argintiu se afla tot acolo la îndemână. Malo Provalnaia, își mișca buzele Nicolca, iar în creierul său porniseră să lunece din nou chipurile lui Nightours, a lui Nero cel roșcat și a lui Mâșlaevski. Și în timp ce ultima din aceste figuri, cu mantaua ei despicată la spate, își făcea loc prin gândurile sale, chipul Aniutei, care se agita îndurerată, pierdută într-un vis urât, pe lângă plita încinsă, arăta cu tot mai multă limpezime ora 5 fără 25, ora suferinței și a tristeții. Oare mai sunt în viață ochii aceia în două culori? Oare se va mai auzi cândva pasul legănat însoțit de zvonul pintenilor, cling, cling? Haide, ce faci cu gheața?" spuse Elena, deschizând ușa bucătăriei. Vin imediat, imediat," făcu în grabă Nicolca și înșurubând capacul de metal dădu fuga în dormitor. Aniuta, draga mea," spuse Elena, vei să nu sufli un cuvânt cum că Alexei Nicolaevici ar fi fost rănit. Dacă se află cumva că a luptat împotriva ăstora, e vai și amar." Îmi dau seama, Elena Vasilievna. Se poate una ca asta?" Aniuta o privi cu ochii larg deschiși, pătrunși de neliniște. Dacă ați ști ce se petrece în oraș, să te ferească Dumnezeu. Am trecut adineaori pe la Boricevtoc și văd că zac doi pe caldarâm desculți fără cizme și sânge, sânge. Stă lumea în jur și se uită. Unul zicea că au fost ofițeri și de-aia eu omorât. Zăceau acolo, cu capul gol, pe zăpadă. Mi s-au tăiat picioarele și am luat-o la fugă. Cât paci să-mi lași coșul în stradă. O scutură un fior și pe semne își mai aduse aminte de ceva, căci îndată tigăile pe care pusese mâna îi lunecară oblic pe dușmea. Mai încet, te implor, mai încet," făcu Elena, întinzându-și speriată brațele. Tot la orele 3 după amiază, acele de ceasornic de pe chipul cenușiu al lui Lariosic nu arătară decât avânt și forță, adică ora 12 fix. Amândouă acele se uniseră indicând amiaza și se înălțau țepene ca un vârf de spadă. Aceasta datorită faptului că după catastrofa care îi zguduise la Jitomir sufletul atât de sensibil și după îngrozitoarea călătorie timp de 11 zile în trenul sanitar, însoțită de încercări atât de penibile, lui Lariosic îi plăcu nespus de mult ambianța pe care o găsise în căminul turbinilor. De ce anume îi plăcuse? Lariosic n-ar fi izbutit să o spună, pentru că nici lui însuși încă nu și-o lămurise cu precizie. Elena, cea minunat de frumoasă, îi se păru că merită o deosebită stimă și atenție. Nicolca îi plăcu și el foarte mult. Voind să sublinieze acest lucru, găsi un moment prielnic, când Nicolca încetă să mai alerge din odaia lui Alexei în bucătărie și de acolo înapoi în dormitorul întunecos și îl ajută să așeze și să desfacă patul îngust cu arcuri ce fusese adus din bibliotecă. Ai o figură sinceră care atrage," spuse cu politețe Lariosic, și rămase atâta vreme cu ochii la figura cea sinceră, încât îndoi fără să-și dea seama patul sunător, având o alcătuire cam prea complicată și prinse mâna lui Nicolca între două stinghii de fier. Durerea fu atât de puternică încât Nicolca slobozi un urlet în surdină cei drept, totuși atât de răsunător, că Elena veni în fugă foșnind cu poalele halatului. Deși își adunase toate puterile să nu țipe, lui Nicolca îi se rostogoleau din ochi fără voie boabe mari de lacrimi. Elena și Lariosic își înfipseră mâinile în patul pliant și traseră de el multă vreme,
într-o parte și alta încercând să elibereze mâna care se și învinețise. Când în sfârșit Nicolca izbuti să-și smulgă din strânsoare palma scrijelită brăzdată de dungi, late și roșii, dar Iosic fu el însuși gata să izbunească în plâns. Doamne Dumnezeule, făcu schimonosindu-și chipul și așa mult prea întristat, oare ce se întâmplă cu mine? Ca să vedeți cum mă urmărește ghinionul, te doare rău, iartă-mă, te rog, din toată inima. Fără să scoată o vorbă, Nicolca se repezi la bucătărie, iar acolo, la rugămintea lui, Aniuta îi revărsă peste mână un jet de apă rece de la robinet. După ce patul cel viclean, cu o construcție atât de modernă, trozni și se desfăcu, și după ce se constată că nici mâna lui Nicolca n-avusese prea mult de suferit, la Iosic încercă un nou sentiment de bucurie foarte plăcut și odihnitor, de data aceasta în compania cărților. Pe lângă dragostea pentru păsări, mai nutrea o pasiune și pentru cărți. Iar acolo, înaintea lui, în cele câteva dulapuri cu rafturi lungi suprapuse, se rânduiseră strâns una lângă alta nenumărate comori. Dinspre toți patru pereții, cărțile își îndreptară spre la Iosic, învelișurile lor negre, scoarțele lor verzi, galbene, roșii, cu titluri poleite în aur. Patul fusese desfăcut de multă vreme, așternutul era și el pregătit. Lângă pat se și afla un scaun, pe spătarul acestuia un prosop, iar pe tăblia rotundă, printre tot felul de obiecte necesare unui bărbat, o savonieră, țigări, chibrituri, un ceas de buzunar, fotografia femeii aceleia misterioase, dar la Iosic încă se mai plimba prin odaie, călătorind de-a lungul zidurilor înțesate cu zeci de volume, așezându-se pe vine în fața șirurilor din apropierea dușumelei, cercetând cu ochii lacomi coperțile și neștiind ce să citească mai întâi. Documentele postume ale clubului Pickwick sau monitorul rusesc pe anul 1871. Pe chipul său, acele prelungi continuau să indice amiaza. Totuși, între pereții încăperilor din jur, odată cu umbrele amurgului, se lăsase tot mai apăsătoare amărăciunea, și de aceea ceasul nu mai bătu de 12 ori. Acele rămaseră nemișcate și erau a iduma unui paloș sclipitor învelit într-un stindar dândoliat. Atât doliul, cât și orele pe care le indicau felurit ceasurile celor strâns legați de confortul vechi și colbăit al casei turbinilor, se datorau unei mici și subțiri coloane de mercur. La orele 3, în dormitorul lui Turbin, mercurul arătă 39 și 6. Elena păli, voi să-l scuture, dar Turbin întoarse capul, o privi lung și spuse cu o voce slabă, dar poruncitoare: "Arată-mi-l." După o clipă de ezitare, Elena îl întinse tăcută. Turbin îl cercetă și ofta adânc și din greu. La orele 5 îi fu așezată pe frunte o pungă cenușie și rece, în care se fărâmițau și se topeau continuu bulgări mărunți de gheață. Chipul îi se îmbujorase, iar ochii, strălucind mai tare, îi se făcuseră și mai frumoși. 39 cu 6. Asta e bună, vorbi, trecându-și limba peste buzele crăpate și arse. Da, cine știe cum am să o scot la capăt. În orice caz, cabinetul va rămâne închis multă vreme. Numai să nu-mi pierd mâna. Ce-am să mă fac fără ea? Alioșa, te rog să taci, îl ruga Elena, așezându-i mai bine plapoma peste umeri. Turbin tăcea și-și cobora din nou ploapele. Rana aflată sus, chiar lângă subțioara stângă, îi împrăștia prin tot corpul o fierbințeală uscată și înțepătoare. Din când în când îi cuprindea pieptul și îl amețea, totuși picioarele îi rămâneau înghețate. Către seară, când în toate încăperile se aprinse lumina, când cei trei, Elena, Nicolca și Lariosic, își sfârșiseră de multă vreme masa umbrită de tăcere și neliniște, coloana de mercur, umflându-se și pornind în chip miraculos din bila grea argintie, urcă din ce în ce mai sus, până ce ajunse la diviziunea 40/2. Și atunci deodată amărăciunea și neliniștea din dormitorul trandafiriu începură să se topească, să se destrame. Amărăciunea căzuse ca un bulgăre cenușiu lățit peste plapomă, iar acum se prefăcuse niște strune galbene care șerpuiră ca niște alge într-o apă adâncă. Pieri undeva și gândul la cabinetul închis și teama de viitor, căci algele acoperiseră totul. Durerea sfâșietoare din partea stângă a pieptului se mai muiase și devenise și ea mai statornică. Locul fierbințelii îl luase frigul. În răstimpuri, lumânarea cea mistuitoare din piept se preschimba într-un cuțitaj de oțel, care pornea să sfârtece undeva în adâncul plămânului. Atunci Turbin scutura din cap, zvârlea în lături punga cu gheață și se vâra mai adânc sub plapomă. Durerea din rană își părăsea din nou învelișul care o mai domolea până atunci
Și iar ajungea să fie atât de chinuitoare încât fără voie rănitul pornea să se plângă cuiva cu o voce seacă, abia auzită. După ce în sfârșit cuțitașul pierea, lăsând din nou locul lumânării încinse, fierbințeala cuprindea întreg trupul, cearșaful, toată peștera strâmtă de sub plapumă și rănitul cerea apă. Se arătau ca prin ceață când chipul lui Nicolca, când al Elenei, când al lui Lariosic. Se aplecau și trăgeau cu urechea. Ochii se vedeau încruntați și triști. Acele lui Nicolca coborâseră și indicau, ca și cele de pe chipul Elenei, ora 5:30 fix. Nicolca ieșea mereu în sufragerie. În seara aceea lumina era palidă, pătrunsă și ea de neliniște, și se uita la ceas. Tonh, tonh, ticăia primejdie, cu mânie și glas răgușit pendula, iar acele ei arătau când 9:01, când 9:30. Ofta Nicolca și se ducea plioștit ca o muscă plouată prin vestibul, pe lângă dormitorul lui Turbin, în salon, iar de acolo în cabinet, și se uita dând la o parte perdeluțele albe prin ușa de la balcon în stradă. Te pomenești că doctorul nu o să aibă curaj. Te pomenești că nu o să vină, gândea el. Strada povârnită și strâmbă era mai pustie decât în zilele trecute, totuși nu mai aducea groază în suflet. Ba din când în când scârțiau molcom săniile birjarilor. Nu treceau însă pe acolo decât foarte rare ori. Nicolca își spuse că poate ar trebui să se ducă chiar el la doctor și se întrebea cum să o înduplece pe Elena. Ba nu, dacă nu vine până la 10:30, am să mă duc eu cu Larion Larionovici, iar tu ai să stai să-l veghezi pe Alioșa. Te rog să taci. Pricepe odată că ai o fizionomie de Juncker. Lui Lariosic o să-i dăm niște haine civile de ale lui Alioșa și când o să-l vadă cu o femeie, nu o să-l oprească nimeni. Lariosic se agită, spuse că e gata să se sacrifice, să plece de unul singur, apoi se duse în altă odaie să se îmbrace în haine civile. Cuțitașul pieri definitiv, dar fierbințeala se oploși mai vârtoasă, jăratecul se înteți în cuptor și prin legănarea arșiței veni silueta unui om, de data aceasta mai puțin deslușită și cu desăvârșire străină de viața turbinilor. Purta veșminte lungi cenușii. Să știi că nu fi scăpat de zile. E chiar acela cum o cenușie? Făcut deodată sever și răspicat, Turbin și-o privi cu atenție pe Elena. O, ce faptă îngrozitoare am săvârșit! Și pe urmă toate păsările acelea să le fi dus într-o cameră la căldură. Acolo și-ar fi venit în fire. Ce tot spui, Alioșa?" întrebă Elena speriată, aplecându-se și simțind cum îi unduiește în obraz dogoarea frunții lui Turbin. O pasăre? Ce fel de pasăre?" Lariosic, în haine civile, păru gros, cocoșat, iar manșeta pantalonilor îi ascundea carâmbii galbeni. Auzind vorbele lui Turbin, se înfricoșă. Ochii se rostogoliră prin orbite. Părăsi dormitorul, balansând în vârful picioarelor, trecu în fugă prin vestibul în sufragerie, apoi prin bibliotecă în odaia lui Nicolca. Amenințând cu brațele, se repezi către Corivia, care se mai afla pe birou, și a zvârli peste ea broboada cea neagră. Gestul fu deprisos, căci pasărea adormise de mult într-un colț, micuță cât un ghem de pene, și tăcea neștiind de necazuri. Lariosic închise bine ușa către bibliotecă, iar de acolo pe cea spre sufragerie. Ah, ce rău am făcut! Ce rău am făcut, vorbea agitat Turbin, privind în colțul odăii. Cum de-am putut să-l împușc? Stai, ascultă-mă! Încercă să-și scoată de sub plapă mâna cea sănătoasă. Trebuia să-l chem la mine și să-i explic, oprește-te, omule, nu mai da năvală ca un prost, desigur că iau întreaga vină asupra mea, dar acum totul e pierdut și e o mare prostie. Așa-i, așa, rosti cu grea amărăciune Nicolca, iar Elena își plecă fruntea fără să mai zică nimic. Turbin, devenind neliniștit, voi să se ridice din perne, dar apriga durere l-a păsă greu pe piept și el gemu, pe urmă spuse cu ură. Atunci luați-l de aici, să nu-l mai văd. Poate că ar trebui să-l ducem la bucătărie. Să știți că l-am acoperit cu probada, așa cum tace mălc, șopti necăjit Lariosic la urechea Elenei. Elena făcu un gest cu mâna. Nu, aici este vorba de cu totul altceva. Nicolca tresări și plin de hotărâre ieși în sufragerie. Părul ei se răvășise. Privi cadranul pendulei. Era aproape de 10. Aniuta tulburată veni și ea în sufragerie. Ce face Alexei Vasilievici?" întrebă. A început să aiureze, îi răspunse Nicolca șoftă din greu. Doamne, doamne, șopti agitându-se Aniuta. De ce nu mai fi venit doctorul? Nicolca o privi lung, pe urmă reveni în dormitor. Se aplecă spre urechea Elenei și încercă să o convingă. Orice mi-ai spune să știi că mă duc la el acasă. Dacă nu vine, trebuie să aducem un altul. S-a făcut ora 10 în stradă, e o liniște desăvârșită. Să așteptăm până la 10:30, răspunse Elena în șoaptă, dând din cap și învelindu-și umerii cu probada. Ar fi penibil să chemăm pe altcineva. El o să vină, îl știu prea bine. Pe la 10 și ceva, un mortier greoi și mătăhălos își făcu loc tam nesam în micul dormitor.
O porcărie, nu alta. Cum să mai poți sta aici când mortierul a ocupat întreaga odaie de la un perete la altul, încât roata din stânga i s-a apropit drept în tăblia patului? Nu mai poți sta, trebuie de fiecare dată să te strecori printre spițele grele, pe urmă să te faci covrig ca să răzbești și prin cealaltă roată din dreapta. Bancă și cu toate hainele după tine, căci de brațul stâng îți stau agățate o mulțime de haine. Trag de braț în jos, sfoara se înfige în carne la subțioară. Mortierul nu-l mai pot scoate afară deoarece, conform dispoziției, întreaga locuință a devenit o baterie de artilerie, iar colonelul Malâșev, cel zăpăcit, precum și Elena, care s-a cam zăpăcit și ea de la o vreme și se tot uită de după uriașa roată, nu sunt în stare să întreprindă nimic pentru a scoate tunul din odaie sau măcar pe bolnav să-l mute într-o altă ambianță suportabilă, unde să nu mai fie niciun fel de mortiere. Datorită acelei namile blestemate, grele și reci, casa a ajuns să arate ca un han. Sună mereu clopoțelul de la ușă, cling, și iată că au și început vizitele. Trece prin dormitor colonelul Malâșev, îmbrăcat alandala, poartă pe cap o căciulă mare cu clape ca un eschimos, pe umeri epolezi de aur și duce subțioară un vraf de hârtii. Turbin se răstește la el și Malâșev dispare prin gura tunului, iar în locul lui apare Nicolca, agitat, zăpăcit și încăpățânat până la prostie. Nicolca aduce cu el apă de băut, dar nu din jetul șerpuit și rece al artezienei, ci o apă caldă, dezgustătoare, cu iz de cratiță. Pui, porcăria asta, lasă-mă!" murmură din nou când și când Turbin. Nicolca se sperie, înalță din sprâncene, totuși rămâne neputincios și încăpățânat. Uneori Elena ia chipul lui Lariosic cel negru și cu totul de prisos în casa asta, un nepot al lui Serioja. Apoi, redevenind Elena cea roșcată, își plimbă degetele pe undeva pe lângă fruntea bolnavului, totuși nu-i aduce nicio alinare. Mâinile Elenei, de obicei calde și îndemânatice, acum se mișcă îndelung, fără noimă, ca niște greble și fac tot ce poate fi mai inutil și mai supărător, tot ce otrăvește viața unui om pașnic într-o blestemată curte a unui depozit militar. Și se prea poate ca tot de la Elena să fi pornit și ideea acelei prăjini care stă înfiptă în trupul lui Turbin. Va, Elena se mai și lasă, oare ce-o fi în capul ei pe celălalt capăt al prăjinii și aceasta pornește să se rotească încet, încet, încât ți se face greață. Și apoi încearcă să mai trăiești când ți se înfige în trup odita mai prăjina, rotundă și ascuțită. Nu, nu, sunt cu toții de nesuferit. Și îndată cât putu de tare, dar în realitate cu un glas stins de tot, Turbin o chemă pe cealaltă, Iulia. Dar Iulia nu voi să se arate din odaia bătrânească unde niște mici epoleți de aur pâlpâie pe un portret din secolul trecut. Nu voi să asculte chemarea unui bolnav. Astfel că bietul de el ar fi fost torturat până la ultima suflare de siluetele cenușii care au și început să se preumble prin întreaga locuință și prin dormitor, chiar în preajma lui Turbin, dacă n-ar fi venit unul gras cu ochelari de aur foarte priceput și tacticos. În onoarea lui se mai aprinse o lumină în preajma bolnavului. Lumina tremurătoare a unei lumânări de stearină, înfiptă într-un sfeșnic străvechi, negru și greu. Lumânarea aceea când licărea așezată pe masă, când umbla în jurul lui Turbin, iar dincolo de ea umbla peste pereți Lariosic, diform ca un liliac cu aripile tăiate. Lumânarea se apleca prelingând pe jos picături de stearină albă. Prin micul dormitor plutea un miros greu de iod, de spirit și eter. Pe masă apăru un haos de cutiuțe strălucitoare legând scântei albastre în micile lor oglinjoare de nichel, precum și un maldăr de bată butaforică, ca un strat de zăpadă pentru pomul de Crăciun. Omul, gras și auriu, cu niște mâini calde mângâietoare, îi făcu lui Turbin o injecție miraculoasă în brațul cel zdravăn și doar în câteva clipe siluetele negre încetară să-și mai facă de cap. Mortierul fu scos și el afară pe terasă, iar de acolo, zărindu-se șters prin geamurile acoperite cu draperii, botul lui nu mai păru nici el aducător de spaimă. Puteai acum să respiri mai în voie, căci roata cea uriașă plecase și nu mai trebuia să te strecori printre spițe. Lumânarea se stinse și ea, Larion sau Lariosic Surjanski, cel venit din Jitomir, colțuros și negru ca un tăciune, dispărut din perete, iar Nicolca păru că își revine în sfârșit din zăpăceală și își pierde aerul îndărătnic atât de supărător de până atunci, poate fiindcă acele de ceasornic de pe chipul său s-au desfăcut ca urmare a încrederii lui în omul cel gras și auriu și nu mai atârnă neclintite, mărturisindu-i deznădejdea de o parte și de alta bărbiei ascuțite.
Timpul o porni înapoi de la 5:30 la 5:20, iar pendula din sufragerie, deși n-a fost prea de acord cu asta, deși continua să-și trimită cu încăpățânare acele înainte, mereu înainte, nu mai ticăi nici ea cu bombănitul și răgușala bătrânească de până atunci, ci bătu secundele ca altădată, cu o voce curată și puternică de bariton. Tonc, tonc. Cu un glas de clopot, ca într-o miniaturală cetate a magnificilor gali de pe vremea lui Ludovic al XIV-lea, bătură orele și în turnul de veche. Bang, bang. E miez de noapte. Vegheați cu toții. E miez de noapte, vegheați cu toții. Bătură de primejdie clopotele, iar dincolo de dangătul lor profund, păru că niște mici halebarde nevăzute sună și ele vesele cu glasuri de argint. Sentinelele pășeau rar în veghea lor continuă, căci turlele, neliniștea și armele omul le-a zămislit dintr-un singur îndemn pe care el însuși nu și l-a înțeles prea bine, să apere căminele și sufletele omenești. Acesta este îndemnul care îl face să pornească bătălii și, de fapt, n-ar trebui nici când să le pornească pentru altceva. De bună seamă, numai într-un asemenea cămin, străjuit de liniște, ar consimți să vină Iulia, femeia cea egoistă, vicioasă, dar atât de seducătoare. Iată-o că a și apărut. Piciorul gingaș în ciorapul negru, capătul șoșonului îmblănit în negru și el, îi se ivește o clipă la marginea unor trepte mici de cărămidă, iar ciocăniturilor și foșnetului grăbit le răspunde în clinchet de clopoței gavota, răsunând de acolo în grădina cea albastră ca înălțimile cerului, pe malul unui lac, unde Ludovic al XIV-lea se răsfață îmbătat de glorie și de hora legănată a unor femei multicolore și grațioase. La miezul nopții, Nicolca se apucă de o treabă extrem de importantă și desigur tot atât de necesară. Întâi și întâi aduse de la bucătărie o cârpă udă murdară și de pe fruntea dulgherului din Saardam dispărură fără urmă cuvintele „Trăiască Rusia, trăiască autocrația, moarte lui Petliura”. Apoi fură întreprinse și alte acțiuni mult mai de seamă, la care participă și Lariosic, dând dovadă de o sârguință care îi făcea cinste. Din biroul lui Turbin fu scos în grabă și fără prea multă zarvă Browningul acestuia împreună cu cele două încărcătoare și cu o cutie de cartușe plină vârf. Nicolca cercetă pistolul și ajunse la concluzia că fratele său trăsese undeva 6 din cele 7 gloanțe câte intrau în încărcător. Nemaipomenit, șopti Nicolca. Firește, nici măcar nu se putea presupune că Lariosic să fie un trădător. În general, un intelectual nu poate fi niciodată de partea lui Petliura și cu atât mai puțin un gentleman care a semnat cândva niște polițe în valoare de 75.000 și care îi trimite telegrame a câte 63 de cuvinte. Atât coltul lui Nighthorse cât și Browningul lui Alyosha fură date din belșug cu petrol și un soare. Ca și Nicolca, Lariosic își suflecă și el mânecile și l-ajută să așeze totul într-o cutie de caramele lungă și înaltă, din tablă subțire. Trebuiau să lucreze repede, căci orice om cum se cade care a participat la Revoluție știe prea bine că sub orice guvernare perchezițiile au loc iarna între orele 2 și 30 de minute noaptea și 6 și 15 minute dimineața, iar vara între orele 12 noaptea și 4 dimineața. Totuși, treaba s-a prelungit datorită lui Lariosic, care, cercetând construcția pistolului cu 10 cartușe sistem Colt, introduse invers încărcătorul în mânerul acestuia, astfel că pentru a-l scoate de acolo fură necesare eforturi deosebite, precum și o apreciabilă cantitate de unsoare. Pe lângă aceasta, fu întâmpinat și un al doilea obstacol, cu totul neprevăzut. Într-adevăr, cutia în care fuseseră așezate cele două pistoale, epoleții lui Nicolca și ai lui Alexei, însemnul precum și fotografia țareviciului Alexei, cutia cea căptușită pe dinăuntru cu foi subțire cerate, iar pe din afară acoperită la toate încheieturile cu o bandă lipicioasă de izolație, n-a putut să treacă prin ochiul mic al ferestrei. Chestiunea se punea așa. Dacă e vorba să ascunzi un obiect, apoi să-l ascunzi cum trebuie. Doar nu toată lumea e proastă, cum e de pildă Vasilisa. Încă în timpul zilei, Nicolca chibzuia asupra locului unde avea să fie ascunsă cutia. Zidul casei cu numărul 13 era aproape lipit de cel al casei vecine, cu numărul 11, între ele rămânând o distanță ceva mai mare de un arșin. Pe zidul casei numărul 13 erau numai 3 ferestre. Una din odaia lui Nicolca, aflată în colțul casei, alte două din odaia vecină, biblioteca, absolut inutile, căci oricum nu pătrundea prin ele lumina, iar la parter încă o ferestruică zăbrelită din cămara lui Vasilisa.
Zidul casei numărul 11 n-avea nicio fereastră. Închipuiți-vă astfel o superbă trecătoare lată de un arșin, întunecoasă și invizibilă din stradă și cu totul inaccesibilă din curte, exceptând copiii care puteau nimeri acolo cu totul arareori. Tocmai astfel, copil fiind și jucându-se de-a hoții și vardiștii, Nicolca pătrunsese odată acolo, potignindu-se peste grămezile de cărămizi, și ținuse minte foarte bine că de-a lungul zidului de la numărul 13 se înșiră până sus sub acoperiș niște piroane mari de fieri. De bună seamă, în trecut, când numărul 11 încă nu exista, acele piroane susținuseră o scară de incendiu care mai apoi fusese demontată. Piroanele însă rămăseseră. Acum către seară, numai ce-și scosese Nicolca mâna pe ferestruică, că degetele îi se și loviră de unul din piroane. Totul deveni limpede și foarte simplu de rezolvat. Dar cutia legată cruciș cu 3 rânduri de sfoară foarte bună, așa numita sfoară de zahăr, nu izbutea să treacă prin ochiul de geam. N-avem încotro, trebuie să deschidem fereastra, spuse Nicolca dându-se jos de pe pervaz. Lariosic aduse mai întâi prin osul cuvenit inteligenței și iscusinței lui Nicolca, apoi se apucară amândoi să deschidă fereastra. O asemenea muncă de ocnă dură pe puțin o jumătate de oră, pentru că cercevelele umflate nu voiau să se deschidă. Izbutiră în cele din urmă să le desprindă pe cele interioare, apoi și pe cele din afară, cu care prilej, în partea unde opera Lariosic, unul din geamuri plesnic cu zgomot. Stinge lumina, ordonă Nicolca. Lumina se stinse și un ger cumplit năvăli în odaie. Nicolca se aplecă mult peste hăul negru înghețat și prinse în sfârșit lațul de un piron. Cutia rămase agăzată frumos de sfoara aceea lungă de vreo 3 arșini. Din stradă nu putea zări nimeni, deoarece calcanul casei cu numărul 13 nu făcea cu strada un unghi drept, ci unul ascuțit, iar pe de altă parte o ascundea agățată sus de tot și o firmă a atelierului de croitorie. Puteai observa cutia doar dacă intrai în gangul îngust dintre clădiri. Dar asta n-avea să o facă nimeni înainte de venirea primăverii, pentru că dinspre curte se grămădiseră niște nameți uriași, iar de stradă gangul era despărțit printr-un gard înalt și solid. Mai important decât toate era însă faptul că din casă, cutia agățată de sfoară putea fi controlată oricând, fără a deschide fereastra. N-aveai decât să scoți mâna pe ochiul geamului și gata, dădeai de sfoara întinsă ca o strună. Lumina se aprinse din nou. Cocoloșind pe pervaz chitul pe care Aniuta îl păstrase încă din toamnă, Nicolca astupă toate crăpăturile din jurul cercevelelor. Chiar dacă printr-o minune cineva ar fi descoperit cutia, răspunsul ar fi fost cu totul prompt. Ia să vedem, a cui e cutia asta? Aha, sunt revolvere, e și fotografia moștenitorului. Ce tot vorbiți, nu știu și n-am văzut absolut nimic. Naiba știe cine o fi agățat-o, s-o fi urcat careva pe acoperiș și a dat drumul de acolo. Pe aici umblă multă lume, noi suntem oameni pașnici, n-avem treabă cu moștenitorii. E într-adevăr o operație ideală. O jur pe viul Dumnezeu, spuse Lariosic, nici vorbă că e așa. Pe de o parte, obiectul ți-e oricând la îndemână, iar pe de alta se află cu totul în afara casei. Trecuse de ora 3 din noapte. Până dimineață n-avea pe semne să mai vină nimeni. Abia izbutind să-și țină între deschise ploapele grele istovite, Elena a ieșit pe vârfuri în sufragerie. În locul ei trebuia să facă de veche Nicolca. De la 3 la 6 Nicolca, iar de la 6 la 9 Lariosic. Discutau în șoaptă. Va să zic că ne-am înțeles. E vorba de tifos exantematic, șopti Elena. Băgați de seamă că Vanda a și venit aseară să se informeze cei cu Alexei Vasilievici. I-am spus că s-ar putea să fie vorba de tifos. Nu cred că a rămas convinsă, prea îi fugeau ochii de colo-colo. A tot stat să mă descoasă, ce mai facem, pe unde au fost băieții zilele astea? N-a fost cumva rănit vreunul din ei? Prin urmare, despre rana lui Alexei să nu suflați nimănui o vorbă. Mormânt, își agită Nicolca brațele protestând. Vasilisa e un laș cum nu s-a mai văzut. În caz de ceva ar fi în stare să spună oricui că Alexei a fost rănit și asta numai ca să-și pună la adăpost propria lui piele. Ticălosul, spuse Lariosic. Asta chiar că ar fi o ticăloșie. Turbin plutea printre neguri. După injecția pe care o făcuse medicul, pe chipii se așternuse o liniște de plină, iar trăsăturile feței îi se subțiaseră. Veninul cel aducător de pace îi luneca acum prin sânge, veghindu-l. Siluetele cenușii nu-și mai făcură de cap nici ele. Plecaseră pe unde mai aveau treabă, luând cu ele și tunul cel mare. Chiar dacă se mai ivea câte un necunoscut, se purta cuvincios, intrând repede în legătură cu acei oameni
și cu acele lucruri aflate dintotdeauna în casa turbinilor. Așa a apărut la un moment dat însuși colonelul Malășev. Se așeză tacticos în fotoliu și zâmbi în așa fel, ca și când ar fi vrut să spună și el că totul în casa asta merge bine, ba în curând va fi mai bine. Nici gând să mormăie amenințare, ori să umple odaia cu hârțoage făcute bucăți. Cei drept se apucă după aceea să pună pe foc tot felul de acte, dar nu îndrăzni să se atingă nici de diploma lui Turbin și nici de fotografiile mamei, și apoi hârtiile arseră cu o flacără foarte plăcută, albastră, care se înălța dintr-o spirtieră, ori să știe că aceasta este o flacără aducătoare de liniște, pentru că îndată îi urmează o injecție. Se mai auzea sunând într-una și clopoțelul de la ușa lui Madame Anjou. Cling! Rostea Turbin, încercând să-i arate ofițerului care ședea în fotoliu cum anume clincheta acel clopoțel. Dar în fotoliu se mai așezară și alții. Când Nicolca, când un necunoscut cu ochi de mongol, pe acelea numai injecția îl oprea să facă urât, când amărâtul de Maxim, așa cum era cărunt și tremurând din tot corpul. Cling! Șoptea cu gingășie rănitul și îndată pornea să alcătuiască din umbrele șerpuite dinainte o lume în continuă mișcare, tot soiul de imagini mohorâte și chinuitoare având de fiecare dată câte un sfârșit neașteptat, aducându-i aci un dulce sentiment de fericire, aci o amarnică suferință. Orele treceau în goană, acele orologiului din sufragerie se roteau într-una, iar atunci când acul mai scurt și mai lat ajunse în sfârșit la cifra 5, Turbin a țipi. Dar somnul îi era agitat. Din când în când își deschidea ochii mijiți și se pornea să murmure nedeslușit. În sus, pe trepte, pe trepte. Ba n-am să ajung, n-o să mai am putere, am să cad. Picioarele ei sunt iuți, șoșoneii, pe zăpadă. Rămân urme, lupii, cling, cling. Sfârșitul volumului 1. Garda albă, roman de Mihail Bulgakov, volumul al 2-lea. Traducere de Alexandru Calais. Editura Minerva, Biblioteca pentru Toți, București, 1988. Partea a 3-a, continuare. 13. Cling, auzi pentru ultima oară Turbin ieșind în fugă pe ușa de serviciu din magazinul lui Madame Anjou, cea care dispăruse cine știe unde, învăluită în aburul amețitor al unui parfum voluptos. Sunase clopoțelul de la intrare. Cineva pătrunsese în magazin. Poate unul din partea aceasta baricadei, un om rătăcit rămas în urma celorlalți, ca și Turbin însuși, poate dimpotrivă niște străini din cei care năvăliseră în oraș. Oricum era cu neputință să mai revină în magazin. Ar fi fost un eroism cu totul lipsit de sens. Treptele lunecoase îl purtară pe Turbin afară, în curte. Ajuns acolo, auzi un schimb de focuri răsunând foarte aproape dinspre strada care cobora direct spre Creștiatic, ba poate chiar de lângă clădirea muzeului. Tot atunci își dădu seama că pierduse prea mult timp stând să mediteze în mijlocul magazinului acelui antunecos și că Malășev avusese perfectă dreptate sfătuindu-l să se grăbească. Inima îi bătea plină de neliniște. Încercă să se orienteze. Cutia galbenă, lungă și nesfârșit de înaltă a clădirii care o adăpostise pe Madame Anjou, dădea într-o curte uriașă, iar aceasta își prelungea hotarele până la un zid jos, care o despărțea de clădirile vecine ale direcției căilor ferate. Turbin își miji ochii, privi în jur, pe urmă traversă deșertul curții și o porni direct spre zidul despărțitor. Aici dădu peste o portiță care, spre mirarea lui, se dovedi a nu fi zăvorâtă. O deschise și se pomeni în curtea de alături a direcției. Găurile tâmpe ale clădirii se căscară hidos la el și înțelese pe dată că direcția rămăsese pustie. Pășind peste pardoseala de asfalt a gangului plin de ecouri care străpungea clădirea, Turbin ieși în stradă. Pe turla clădirii din față, un orologiu străvechi arăta orele 4 fix. Începuse abia simțit să pogoare amurgul. Strada era cu desăvârșire pustie. Mânat de o presimțire, Turbin zvârli în jur o privire posomorâtă și o porni nu în sus, ci la vale, unde, în mijlocul unui scoar pricăjit, își înălța trupul masiv pudrat de zăpadă scânteietoarea poartă de aur. Doar un singur trecător cu un palton negru pe el și cu o mutră speriată trecu în fugă pe lângă Turbin și pieri numai decât din vedere. Străzile pustii creează îndeopște o impresie sinistră, iar acum îl mai încerca undeva în furca pieptului și gheara unei întunecoase presimțiri.
Schimonosindu-se spre a-și învinge nehotărârea, oricum trebuia să plece, doar n-avea să zboare pe sus până acasă, Turbin își ridică gulerul mantalii și porni înainte. Abia în clipa aceea pricepu ce anume contribuise la înfiorarea ce l-a cuprins. Tunurile amuțiseră fără veste. În ultimele 2 săptămâni vuiseră fără încetare de pretutindeni. Acum cerul se îmbrăcase în liniște. În schimb, dinspre orașul de jos, ba chiar și dinspre Creștiatic, veneau de-a rostogolul răsunătoare averse de împușcături. Auzindu-le, Turbin ar fi trebuit să se îndepărteze în grabă de Poarta de Aur, cotind în stânga pe o ulicioară, iar de acolo furișat pe lângă catedrala Sfânta Sofia, ar fi izbutit tot atât de bine să-și curească drum dintr-o ulicioară într-alta până acasă, la povărnișul Alexeevski. Dacă Turbin ar fi procedat astfel, viața i-ar fi luat și ea o cu totul altă întorsătură. Dar iată că Turbin a procedat într-altfel. Se știe doar că există pe lume o forță care te împinge uneori să arunci câte o privire de pe un vârf de munte jos în hău. Te atrage fiorul, prăpastia. Un sentiment asemănător îl atrase și pe Turbin spre clădirea muzeului. Simți nevoia să vadă negreșit măcar de departe ce anume se întâmplă acolo. Și în loc să dea colțul, mai făcu 10 pași înainte și se pomeni în strada Vladimirskaya. În aceeași clipă inima îi bătu alarma, iar glasul lui Malâșev îi șuieră distinct la ureche: "Fugi!" Turbin își întoarse capul și privi în dreapta spre muzeu. Nu văzut decât o parte din zidul alb, sus, bolțile posomorâte, pe urmă niște siluete mici și negre care se agitau în depărtare. Altceva nu mai izbuti să vadă. De dincolo însă, dinspre depărtatul Creștiatic, care se și învelise în aburul zilei geroase, urcau spre el înșirați de-a latul străzii o sumedenie de mogâldețe cenușii, purtând mantale lungi soldățești. Se apropiaseră mult, nu-l mai despărțeau de ei nici 30 de pași. Oricine și-ar fi dat seama că aleargă de multă vreme și că dau semne de oboseală. Nu ochii, ci o tresărire instinctivă a inimii îi strigă lui Turbin că sunt tei lui Petriura. "Te-ai ars!" rosti foarte clar în furca pieptului glasul lui Malâșev. Îndată după aceea, un număr de secunde îi se rostogoliră în afara conștiinței și nu mai știu nici când ce anume făcuse în acel răstimp. Își reveni abia după ce coti pe Vladimirskaya, unde, cu capul vârât între umeri, își simți picioarele ducându-l cu iuțeală tot mai departe de blestematul colț al străzii, Proreznaia, unde se afla bomboneria Marchiza. "Haide, haide, haide, încă puțin, încă puțin!" I se zbătu sângele în tâmple. Încă un pic de tăcere de-ar mai fi în spate. Ori el să se preschimbe într-o lamă de cuțit și să intre cu totul în zidul de alături. "Haide!" Tăcerea însă luă sfârșit și o întrerupse ceea ce era cu totul de neînlăturat. "Stai!" țipă o voce răgușită, drept în spatele înghețat al lui Turbin. "S-a zis!" I se frânse ceva în furca pieptului. "Stai!" repetă cu gravitate vocea. Turbin aruncă o privire înapoi, ba, în clipa următoare se și opri locului, căci îi fulgeră prin minte o idee năstrușnică, să se dea drept un cetățean pașnic. "Am văd adică de treburile mele. Vă rog să mă lăsați în pace." Cel care îl urmărea ajunsese acum numai la vreo 15 pași depărtare și își ducea grăbit arma la umăr. Îndată ce medicul se întoarse spre el, în ochii urmăritorului se ivi o adâncă uimire și lui Turbin îi se păru că vede niște ochi oblici de mongol. Un altul țâșni de după colț și își smuci închizătorul armei. Pe chipul celui dintâi uimirea se preschimbă într-o bucurie sinistră, de neînțeles. "Ho!" strigă el, "ia te uită, Petro, aici stai ofițer!" În clipa aceea apăru un vânător, căruia cu totul pe neașteptate i-a sărit înainte un iepure. "Ce spune? Cum de aflat?" izbi un ciocan în creierul lui Turbin. Arma celui de-al doilea se făcu toată o gaură întunecoasă și mică, doar cât un bănuț. Apoi Turbin simți că el însuși se preschimbă într-o săgeată, că pornește în zbor de-a lungul străzii Vladimirskaya și că numai puslarii cei grei pe care îi poartă în picioare îi vor aduce pieirea. De sus și din urmă văzduhul șuieră și se sparse. Zbang! "Stai! Stai! Pune mâna pe el!" O altă împușcătură. "Pune gheara pe ofițer!" urlă și răzbubui toată Vladimirskaya.
În urma lui puștile trosniră cu veselie încă de 2 ori, sfâșind văzduhul. Ajunge ca un om să fie pus pe fugă cu focuri de armă, spre a se preschimba fulgerător într-un lup înțelept. Într-adevăr, în cazurile cu adevărat dificile, locul unei minți de obicei atât de slabe și nevolnice, îl ia înțeleptul instinct de fiară hăituită. Ajuns în goană la colțul străzii Malo-Provalnaia, Turbin se răsuci ca un lup și zări gaura cea neagră din spatele său, îmbrăcându-se cu o flacără perfect rotundă, palidă. Gonin, cu o și mai mare iuțeală, coti pe Malo-Provalnaia. N-avea de unde să știe că în felul acesta își va schimba la repezeală pentru a 2-a oară desfășurarea de până atunci a vieții. Instinctul: mă fugăresc cu stăruință și încăpățânare, nu se vor lăsa păgubași. Mă vor ajunge din urmă, iar ajungându-mă, firește că mă vor ucide. Mă vor ucide pentru că am luat-o la fugă, pentru că n-am niciun act în buzunar, pentru că port un pistol și o manta cenușie. Mă vor ucide pentru că fugind, odată mai poți avea noroc, a 2-a oară de asemenea, dar a 3-a oară tot te vor nimeri. Chiar așa, a 3-a oară. Asta se știe dintotdeauna. Va să zic că s-a sfârșit. Încă o clipă, 2 și puslarii îmi vor aduce moartea. Faptul e de neînlăturat. Înțelegând aceasta, groaza îl săgetă prin tot trupul, apoi, zvârlindu-i se la picioare, sări afară. Dar tot prin picioare îi pătrunse în trup ca o apă înghețată furia și în goana lui țâșni ca o apă clocotită prin gura deschisă vântului. Gonind, își rostogolea ochii acum de-a dreptul ca un lup hăituit. 2 siluete cenușii, apoi o a 3-a țâșniră de după colț dinspre Vladimirskaya și tustrele fulgerară zvăgnit cu flăcări scurte. Turbin își încetini goana și schimonosit, dezvelindu-și colții, trase în cei din spate fără să ochească de 3 ori la rând. Pe urmă o lua iar la fugă, desluși ca prin ceață o umbră neagră ușoară ce se frânse chiar lângă zidul de alături, în dreptul unui burlan de tablă și deodată simți că cineva îl smucește brutal cu un clește de lemn undeva aproape de subțioara stângă, din care cauză trupul începe să-i alerge într-un fel ciudat, strâmb, povârnit cu umărul înainte. Întorcându-se, slobozi fără grabă încă 3 focuri, dar, după cea de-a 6-a împușcătură, își reținu mâna cu severitate. Al 7-lea e pentru mine. Elena cea roșcată și Nicolca. S-a sfârșit. Ăștia m-ar tortura. Mi-ar scrijeli epoleți pe umerii goi. Al 7-lea e pentru mine. Alergând cu umărul înainte, a avut o senzație stranie. Pistolul îi trăgea în jos brațul drept, dar și-l simți din ce în ce mai greu pe cel stâng. De fapt, era cazul să sfârșească goana și așa nu mai avea destul aer să-l tragă în piept. Nu mai era nimic de făcut. Izbuti totuși să ajungă la un pasaj frânt în zigzag, care părea una dintre cele mai singuratice străzi din lume. Se azvârli după colț și pentru o clipă, 2 se simți ușurat. De aici încolo nu mai era nicio speranță. În față un grilaj de netrecut, dincolo o poartă uriașă, ferecată și ea mai încolo. Își aminti un cântecel vesel, prostesc. Ținte tare, măi cu metre, haide, lasă-te la fund. Și atunci o văzu pe ea. O văzu chiar în acea clipă de miracol, în peretele negru crescut cu mușchi care punea stabilă între el și ornamentul aerian al pomilor din grădina de alături. Femeia intrase pe jumătate în peretele acela și, întinzându-și brațele ca într-o melodramă, zvârlind lumină din ochii înspăimântați, enorm, strigă: Ofițerule, aici, aici! Turbin lunecă în păslarii săi peste zăpadă, își căscă gura ca pe o rană sfâșiată peste care se abătu un aer fierbinte, alergă sfârșit de puteri spre brațele salvatoare și, urmându-le, năvăli prin deschizătura strâmtă a portiței tăiate în peretele negru de lemn. Îndată totul luă o altă înfățișare. Împinsă de mâinile femeii în negru, portița se lipi de perete și zăvorul se închise cu un trosnet sec. Ochii femeii se aflară chiar lângă ai lui Turbin. I se păru că deslușește în ei hotărâre, sete de acțiune și întunecime. Fuga după mine, suflă în șoaptă femeia,
Se întoarse și porni iute de-a lungul unei cărări înguste de cărămidă. Turbin alergă și el însă foarte încet în urma ei. În stânga se întrezăriră niște magazii vechi și femeia se furișă printre ele. În dreapta se desfășura o grădină de basm, în terase. Chiar în față se înălță un gărduț scund. Femeia a trecut printr-o a doua portiță, iar Turbin, gâfâind, veni în urma ei. I-a trântit poarta și, preț de o clipă, el îi zări pulpa zveltă, prinsă într-un ciorap negru, apoi rochia îi flutură din nou și picioarele o duseră parcă plutind în sus pe o scară cu trepte mici, tot de cărămidă. Cu auzul încordat, Turbin desluși freamătul străzii lăsate în urmă și pașii urmăritorilor undeva dincolo de lumea în care el gonea prin grădini învelite în zăpadă. Iată-i! Iată că au ajuns la colț și-l caută. Ea m-ar putea salva, gândi Turbin, dar nu cred să mai pot rezista eu. Inima. Deodată, chiar lângă ultimele trepte ale scării, căzu în genunchiul stâng și în mâna stângă. Totul în jur îi se roti ușor pe dinainte. Femeia se aplecă și îl săltă de brațul drept. Încă puțin!" strigă. Cu mâna stângă tremurătoare deschise o a treia portiță joasă, îl trase după ea pe Turbin, care se poticnea într-una, și fugi pe o alee îngustă. Un labirint. Parcă i-a nume făcut, gândi iar, tulbure, medicul, și se pomeni într-o altă grădină albă, dar de data aceasta undeva sus, cu totul departe de strada cea blestemată, Malo-Provalnaia. Își dădea seama că femeia îl trage după ea, își simțea brațul stâng fierbinte, tot restul trupului rece, iar inima ca de gheață abia îi mai tresălta în piept. M-ar putea salva, dar iată că îmi vine sfârșitul. Nu mă mai țin picioarele. Zări niște tufe de liliac acoperite cu zăpadă neatinsă, feciorelnică, o ușă, o marchiză veche cu geamurile astupate și ele de zăpadă. Mai auzi și un zvon de chei. Femeia sta tot timpul lângă el în dreapta și Turbin, încordându-și ultimele puteri, se trase în urma ei, ca un fir, pe ușa marchizei. Apoi, printr-un al doilea clinchet de chei, pătrunse undeva într-un întuneric unde îl învălui o mireasmă nedeslușită de locuință veche. Sus licări o luminiță tulbure, gălbuie, dușumeaua se scufundă sub picioarele lui, alunecă în stânga. Petece de lumină verde cu margini de flacără îi zburară pe dinaintea ochilor și, cufundat în beznă, inima îi se potoli. Într-o lumină tulbure, aducătoare de neliniște, un șir de ținte lucioase aurii. Pe gât îi se revarsă o răceală înviorătoare, aducând mereu mai mult aer, și numai în brațul stâng rămâne o fierbințeală apăsătoare, umedă, străină de restul trupului. Să știi că de acolo pornește totul. Sunt rănit. Turbin își dădu seama că stă culcat pe dușumea, cu capul proptit într-un obiect tare și colțuros. Țintele aurii din față se înșiră pe marginea unui cufăr. Și un frig că ți încleștează gâtlejul. Alături e ea, îi dă să bea apă și îl stropește pe obraz. Te rog, rosti undeva deasupra capului o voce slabă, joasă, te rog să bei un pic, ți-ai revenit? Ce să fac acum? Turbin sorbi cu zgomot apa rece ca gheața și auzi paharul zângănindu-i între dinți. Văzu acum de foarte aproape zulufii mici blonzi și ochii ei din calea afară de negri. Femeia, care se lăsase jos lângă el, așeză paharul pe dușumea și, prinzându-l ușurel pe după umeri, încercă să-l salte puțin câte puțin. Oare îmi bate inima sau nu? Gândi el. Parcă mi-e mai bine. Poate că n-am pierdut prea mult sânge. Trebuie să mă țin tare. Într-adevăr mai bătea, dar deși haotic, înnădind un fir subțire fără sfârșit, Turbin îngăimă cu glas stins. Ba nu, scoteți-mi hainele, tăiați-le, dar legați-mă imediat foarte strâns. Încercând să-l înțeleagă, își deschise ochii mari, înțelese, sări îndată în picioare, fugi spre șifonier și trase de acolo o mulțime de pânzeturi. Turbin gândi, mușcându-și buzele. Of, nu se văd pete pe jos. Cred că din fericire n-am sângerat decât puțin. Apoi, răsucindu-se, izbuti să scape cu ajutorul ei de povara mantalei și se așeză încercând să nu ia seama la amețeala care îl cuprinsese din nou. Femeia a început să-i scoată vestonul. O foarfecă, spuse Turbin. Îi venea greu să vorbească, n-avea aer îndeajuns.
I-a dispărut fluturându-și faldurile negre de mătase și, încă de la ușă, își scoase în grabă căciulița și blănița. Reveni, se lăsă din nou în jos și, înfigând tot mai sus, tot mai chinuitor foarfeca în mâneca cea puhavă, îmbibată de sânge, o despică, slobozindu-i brațul rănit. Cu cămașa, treaba merse mai repede. Toată mâneca stângă mustea de sânge. Însângerată era și partea din afara cămășii. Deodată se auzi picurând pe dușumea. Sfâșiați-o fără teamă. Cămașa a căzut fâșii, iar Turbin, alb la față, cu torsul galben și gol, mânjit cu sânge, voind să trăiască și, nelăsându-se doborât din nou de amețeală, strânse din dinți, își scutură cu mâna dreaptă umărul stâng și spuse printre dinți: "Mulțumesc lui Dumnezeu, osul întreg, rupeți o fașă, poate un bandaj." "Am dincolo unul," strigă ea încet cu bucurie. Dispăru, reveni îndată cu un pachet și îi rupse învelitoarea, adăugând: "Și nu-i nimeni acasă, nimeni, sunt singură." Se lăsă iar lângă el. Turbin își văzu rana. Era o gaură mică în partea de sus a antebrațului, acolo unde acesta se lipește de trup. Din rană curgea o șuviță subțire de sânge. "A traversat brațul?" întrebă cu glas întretăiat, foarte laconic, încercând instinctiv să-și păstreze suflul vieții. "Da," răspunse ea înfricoșat. "Legați mai strâns, aici, sus. Mă puteți salva." Îl cuprinse o durere nebănuită. Cercuri de flacără verde împletindu-se, pătrunzând unul într-altul, jucară prin vestibul. Turbin își mușcă buza de jos. Ea înfășură temeinic fâșia de pânză, el o ajută ținând de bandaj cu dinții și cu mâna dreaptă, astfel că brațul îi fu legat strâns mai sus de rană. Și îndată sângele încetă să mai curgă. Femeia se apucă să-l mute din vestibul cam în felul următor. El se așeză în genunchi, își petrecu brațul drept pe după umerii ei și, ajutat de dânsa, se ridică în picioare. Apoi, cu pas nesigur, cuprins de un tremur mărunt, se lăsă condus, ea ajutându-l din răsputeri să nu-și piardă echilibrul. În jur nu văzut decât niște umbre pătrunse de scrumul amurgului plutind într-o încăpere joasă bătrânească. Așezându-l pe ceva moale și parcă plin de praf, i-a făcut să țâșnească în dreptul lui licărul unei lămpițe acoperite cu o broboadă vișinie. Desluși atunci niște ornamente palide alergând peste catifea, marginea unei redingote cu revere largi într-o ramă veche agățată de perete și tot acolo un epolet verde auriu. Cu brațele întinse spre Turbin, gâfâind încă din pricina emoției și a efortului făcut, ea îl întrebă: "Am niște coniac. Poate că ți-ar prinde bine. Puțin coniac?" Îi răspunse: "Neapărat." Și se prăvăli în cotul drept. Coniacul păru într-adevăr să-l mai întremeze, cel puțin îl făcu să simtă că nu va muri și că durerea care continua să-i roadă și să-i spintece umărul va putea fi cumva îndurată. Stând tot astfel în genunchi, femeia îi înfășură în bandaje tot brațul, pe urmă se lăsă mai jos, la picioare, și îl descălță de păslari. Trecu în altă odaie și aduse de acolo o pernă și un kimono lung, înfățișând niște flori nemai văzute și pătruns de o mireasmă dulceagă veche. "Culcă-te," îi spuse. Se culcă supus, ea îi acoperi umerii cu halatul, peste halat a zvârli un pled în carouri și rămase locului lângă canapeaua îngustă privindu-l drept în ochi. El spuse: Ești o femeie minunată." Și după o pauză: "Mai stau puțin să prind puteri. După aceea mă scol și mă duc acasă. Să nu te superi că mai rămân." Inima îi era strânsă de teamă și disperare. Ce-o fi cu Elena? Doamne Dumnezeule, și Nicolca? Pentru ce a trebuit să moară Nicolca? Fără îndoială că l-a ucis. I-a făcut un gest spre ferestruica acoperită de un stor cu ciucuri și atunci auzi în depărtare, totuși foarte deslușit, niște focuri răzlețe de armă. "Te vor împușca imediat, poți să fii siguri," îi spuse. "În cazul acesta, mi-e teamă să nu-ți fac un rău. Te pomenești că vor veni aici pistolul, sânge mult acolo pe manta?" Și își umezi buzele uscate. Sângele pe care îl pierduse și coniacul băut îi dădeau o ușoară amețeală. Pe chipul femeii se citi din nou teamă, păru îngândurată. "Nu," spuse deodată cu hotărâre, "nu. Dacă și-ar fi dat seama unde am intrat, acum s-ar fi aflat aici
E un labirint acolo că te pierzi într-o clipă. Am trecut prin 3 grădini, dar curățenie trebuie să fac numai decât. Auzi plescăitul apei, foșnetul rochei de mătase, bufnituri scurte prin șifoniere. A revenit ținând de mâner cu 2 degete Browningul, de parcă ar fi fost încins la foc și îl întrebă, e încărcat? Turbin își scoase brațul sănătos de sub pled, pipăi piedica și îi răspunse. De umblat poți să umbli cu el, numai să-l ții de mâner. Veni din nou și îi spuse ușor jenată. Pentru cazul când totuși ne-ar vizita, trebuie să-ți scoți și pantalonii. Ai să stai culcat, iar eu am să le spun că ești soțul meu și că te-ai îmbolnăvit. Strâmbându-se și încrețindu-și fruntea, a început să-și descheie nasturii. Ea se apropie cu hotărâre, se așeză în genunchi și, trăgând de manșete pe sub pătură, luă pantalonii și plecă din nou. Lipsi mai multă vreme. În acest răstimp, el dădu cu ochii de o arcadă. De fapt, locuința era formată din 2 odăițe. Tavanul era atât de scund încât un om mai voinic, înălțându-se pe vârfuri, ar fi putut ușor să-l atingă cu mâna. Dincolo de arcadă era întuneric, totuși se zărea licărind marginea lăcuită a unui pian vechi, mai luceau niște obiecte nedeslușite și pare-se florile unui ficus. Dincoace, mereu același epolet verde auriu în rama lui agățată de perete. Doamne, cât de vechi sunt toate! Nu-și mai lua privirea de la epoletul din ramă. Luminase cândva atât de pașnic lumânarea asta din sfeșnic. Fusese pace. Acum pacea a fost ucisă. Anii nu se vor mai întoarce niciodată. Mai sunt și dincolo câteva ferestre mici, joase, și în față mai e o fereastră, ce căsuță ciudată. Și întrânsa doar această făptură singură. Cine-o fi? I-a salvat viața. Pacea nu mai există. De afară se aud mereu împușcături. Intră în odaie cu un vraf de lemne în brațe și le dădu drumul cu zgomot pe dușumea, în colț lângă sobă. Ce faci? Pentru ce?" o întrebă iritat. Oricum, trebuia să fac focul," îi răspunse și un zâmbet șters îi lunecă prin ochi. Mă pricep la treaba asta." Vino," o rugă încet Turbin, încă nu ți-am mulțumit pentru tot ce ai făcut. Nici nu sunt în măsură." Își întinse brațul, îi prinse degetele, ea veni supusă mai aproape și atunci îi sărută de 2 ori mâna firavă. Chipul ei se lumină ca și când ar fi lunecat de pe el o umbră de neliniște, iar ochii îi se părură de o frumusețe fără seamăn. Dacă n-ai fi fost dumneata," continuă Turbin, m-ar fi ucis fără doar și poate." Desigur," îi răspunse, desigur." Așa, ai ucis dumneata pe unul din ei." Turbin își înălță capul. Eu? Am ucis?" întrebă, simțind cum din nou îl cuprinde slăbiciunea și amețeala. Dădu din cap și îl privi cu teamă și curiozitate. Vai, ce spaimă am tras! Erau să mă împuște și pe mine." Se înfioră. Cum l-am ucis? Uite așa." Ei au ieșit în fugă de după colț, dumneata ai tras cu pistolul și unul din ei s-a prăbușit. Ești un om curajos. Am crezut că leșin de frică. Alergai câțiva pași, trăgeai și iar o luai la fugă. Ești capitan?" De ce ți-ai închipuit că sunt ofițer? De ce mi-ai strigat, ofițerule?" Ochii străluciră. Cum să nu-mi închipui dacă porți cocardă la căciulă? Pentru ce să bravezi în felul acesta? Cocarda? Ah, Doamne, să știi că eu, își aminti clopoțelul de la ușă, oglinda cea prăfuită. Am dat jos totul, dar de cocardă am uitat. Nu sunt ofițer, continuă, sunt medic militar. Mă numesc Alexei Vasilievici Turbin. Îmi dai voie să te întreb cine ești dumneata? Sunt Iulia Alexandrovna Rais. De ce ești singură? Îi răspunse cu oarecare încordare a glasului, ferindu-și ochii. Soțul meu lipsește din oraș. E plecat și mama la fel, sunt singură. După o clipă de tăcere adăugă. Aici e frig, brrr, îndată am să fac focul. Flăcările se întețiră în sobă mistuind lemnele și odată cu ele se înteți și o mistuitoare durere de cap. Rana amuțise, totul se concentra acum în cap. Durerea porni din tâmpla stângă, apoi se revărsă spre creștet și spre ceafă. O vinișoară chircită deasupra sprâncenei stângi împrăștia în toate părțile cercuri de durere grea, cumplită. Rais stătea în genunchi dinaintea sobei și scormonea cu vătraiul în foc. Chinuit, aci închizând, aci deschizând ochii,
Turbin o văzu cu capul dat pe spate, ferindu-l de dogoarea focului cu brațul alb. Părul de o culoare cu totul nedefinită, cenușiu sau poate auriu, răspundea reflexele focului, sprâncenele de culoarea cărbunelui, iar ochii negri. Nu te puteai dumiri dacă profilul acesta imperfect, cu nasul puțin coroiat, era frumos. Nu puteai desluși ce tăinuiesc ochii aceștia. Spaimă, neliniște, ori poate vreun viciu. Da, un viciu. Când stă așa și para focului se plimbă pe chipul ei, pare superbă, atrăgătoare, salvatoarea lui. În noaptea aceea, după ce fierbințeala sobei se topise cu totul și începuse o altă fierbințeală în cap și în brațul rănit, cineva se pornise ceasuri de rândul să înfigă în creștet un piron încins, înroșit în foc, și să-i sfărâme cu el creierul. Am febră, își spunea sec în minte Turbin, pe urmă repeta cu stăruință. Dimineața trebuie să mă scol și să plec acasă. Pironul îi sfărâma creierul și în cele din urmă izbuti să-i sfărâme și gândul la Elena, la Nicolca, la casă, la Petliura. Acum totul îi deveni indiferent. Petura, nu-i mai rămase decât o dorință, să înceteze durerea. În besna acelei nopți veni Rice, călcând fără zgomot cu niște pantofi moi îmblăniți, și se așeză lângă el. Pe urmă, petrecându-și brațul pe după umerii ei și simțind cum îl cuprinde slăbiciunea, Turbin măsură din nou încet odăile mici întunecoase. Înainte de aceasta, ea se hotărâ și îi spuse: Dacă poți, scoală-te, de mine să nu ți seamă deloc, am să te sprijin, pe urmă te culci, dar dacă nu poți... Îi răspunse: Ba nu, am să pot, numai să mă ajuți. Îl duse până la ușa mică a căsuței aceleia misterioase și tot astfel îl aduse înapoi. Cu dinții clănțănindu-i din pricina febrei și simțind că durerea de cap s-a îndurat, în sfârșit să-l mai lase, Turbin se culcă și spuse: Îți jur că n-am să uit niciodată ceea ce faci pentru mine. Hai, du-te și culcă-te, nu mai vorbi, iar eu am să te mângâi pe frunte. Apoi toată durerea aceea surdă și câinoasă îi se scurse din cap, îi trecu din tâmple în mâinile ei mângâietoare și de acolo prin tot trupul ei, în dușumeaua acoperită de covorul prăfuit. Acolo își găsi sfârșitul. În locul durerii îi se revărsă în trup o fierbințeală grețoasă, dar potolită, egală. Brațul îi amorțise și îi se făcuse greu, durat parcă din metal. De aceea nu și-l mai mișcă, ci își coborâ peste ochi ploapele și se lăsă în voia fierbințelii. N-ar fi putut spune cât timp a stat astfel nemișcat, poate 5 minute, poate ore întregi. În orice caz îi se păru că poate sta astfel învelit în flăcări și o veșnicie. Când își deschise ochii, încet, să nu tulbure pe cea de lângă el, văzu aceeași imagine. Becul umbrit de broboada roșie continua să reverse pașnic o lumină slabă egală, iar chipul femeii era și acum în preajmăi neclintit de veghe. Umflându-și tristă, copilărește buzele, privea pe fereastră. Prin ceața febrii Turbin făcu o mișcare spre dânsa. Apleacă-te, îi spuse. Glasul îi devenise cu totul sec, înalt, aproape neauzit. Ea se întoarse, ochii se încordară speriați, adâncindu-și umbrele. Turbin își ridică brațul drept, o trase spre el și o sărută pe buze. I se păru că atinsese ceva rece și dulce. Femeia nu fu mirată de fapta lui. Doar îi privi chipul cu luarea minte. Pe urmă spuse: Vai, ce febră ai, ce-i de făcut? Ar trebui să chemăm un doctor, dar cum? Nu trebuie, îi răspunse încet Turbin, nu-i nevoie de doctor. Mâine am să mă scol și am să mă duc acasă. Mi-e așa teamă, șoptia, să nu ți se facă mai rău. Cum am să te pot ajuta? Oare nu mai sângerezi? Îi atinse cu o mișcare ușoară brațul bandajat. Nu, să nu-ți fie teamă, nu o să mi se întâmple nimic, du-te și te culcă. Nu mă duc, răspunse și mângâie mâna. Ai febră mare, repetă ea. Nu se putu reține, o îmbrățișă din nou și o trase spre el. Nu îi se împotrivi. O trase tot mai mult, până ce ea se aplecă de tot și se culcă lângă dânsul. Prin fierbințeala bolii simți căldura trupului ei, o căldură vie, limpede. Stai liniștit, odihnește-te, îi șopti ea, iar eu am să te mângâi pe frunte. Se întinse alături și el îi simți genunchii atingându-l. Începu să-și plimbe mâna peste fruntea lui de la tâmple în sus. Se simțea atât de bine, încât nu se mai gândi decât la un singur lucru, să nu adoarmă. Totuși a dormi.
Somnul îi fu lung, netulburat și odihnitor. Când se trezi, își dădu seama că plutește într-o barcă pe un râu fierbinte, că durerile i-au dispărut cu totul și că afară, dincolo de fereastră, noaptea se face mereu mai palidă. Nu numai în casă, dar și în oraș, în întreaga lume, domnea o liniște desăvârșită. O lumină subțire, albăstruie se cernea printre stinghiile storurilor. Încălzită acum, cu chipul trist, femeia dormea lângă turbin și îndată a dormit și el. Dimineața, pe la orele 9, o birjă trecând întâmplător pe strada Maloprovalnaia se opri să ia doi pasageri. Un bărbat foarte palid, în haine negre civile, și o femeie. Femeia, susținându-l cu grijă pe cel care o prinsese de braț, îl aduse curând la povărnișul Alexeevski. Aici nu se zărea nicio mișcare. Numai în dreptul casei cu numărul 13 mai stătea o birjă, din care abia se dăduse jos un vizitator ciudat, în mâini cu o legătură, cu o valiză și o colivie. 14. Veniră cu toții. Niciunul nu plecase pe drumul cel fără de întoarcere și chiar în seara următoare se adunară din nou. El e. O segetă pe Aniuta prin piept, iar inima îi săltă ca și pasărea lui Lariosic. Intrând în curtea turbinilor, cineva bătu cu băgare de seamă în geamul bucătăriei. Aniuta își lipi obrazul de geam și desluși chipul celui care ciocănise. E el? Dar unde i-o fi mustața? E el. Aniuta își netezi cu amândouă mâinile părul negru răvășit, deschise ușa ce da în tindă, apoi pe cea din tindă care da în curtea cu nămeți, și în aceeași clipă Mâșlaevski se află foarte aproape de ea. Un palton studențesc cu guler de miel, un chipiu, mustața i-a pierit de pe obraz. Dar ochii până și în semi-întunericul din tindă îi se văd aceiași. Cel drept în irizări verzui, ca o piatră scumpă de Ural, cel stâng negru sclipitor. E el numai că pare mai scund ca altădată. Cu mâna care începuse să-i tremure, Aniuta puse cârligul, imaginea curții se șterse, dar tot atunci pieri și lumina ce se cernea dinspre bucătărie, căci paltonul lui Mășlaevski o învălui îndată, iar glasul cel atât de cunoscut îi șopti la ureche. Bună ziua, Aniutoșca, ai să răcești? Nu-i nimeni la bucătărie dincolo, nu-i nimeni, rosti Aniuta tot în șoaptă, fără să-și dea seama ce spune. Mă sărută, ce dulci îi sunt buzele, gândi cu o voluptoasă amărăciune, apoi se pomeni șoptind. Victor Victorovici, lasă-mă, Elena, ce-ar face Elena? Șopti mustrător, glasul cel cu mireasmă de colonie și de tutun. Ce tot spui, Aniutoșca? Victor Victorovici, lasă-mă că țip, pe Dumnezeul meu că țip, spuse cu patimă Aniuta și îl prinse de gât pe Mâșlaevski. Știi că ni s-a întâmplat o nenorocire? Alexei Vasilievici a fost rănit. Inelele șarpelui se desfăcură. Cum a fost rănit? Dar Nicol? Nicol e bine sănătos, l-au rănit numai pe Alexei Vasilievici. Dunga de lumină de la bucătărie, mai multe uși, una după alta. În sufragerie, zărindu-l pe Mâșlaevski, Elena a început să plângă și spuse: Vitca, trăiești, slavă Domnului, dar la noi... Suspină și făcu un gest spre dormitorul lui Turbin. Are 40 de grade, e o rană păcătoasă. Maică precistă, făcu Mâșlaevski, dându-și chipiul pe ceafă, cum de l-a lovit năpasta? Se întoarse spre silueta care se aplicase asupra sticlelor și cutiilor lucioase răspândite pe masă. Nu vă supărați, sunteți doctorul? Din păcate nu sunt, îi răspunse o voce tristă și cenușie, nu sunt doctorul. Dați-mi voie să mă prezint. Sunt Larion Surjanski. Salonul. Ușa care dă în vestibul e închisă și peste ea sunt trase portierele, pentru ca zgomotul și glasurile să nu pătrundă până la turbin. Din dormitorul lui au ieșit adineauri și au plecat cu trăsura un ins cu țăcălie și ochelari de aur, un altul mai tânăr cu obrajii bărbieriți și în sfârșit un al treilea bătrân și înțelept, purtând o blană groasă și o căciulă scumpă, profesor universitar, cândva unul din dascălii lui Turbin. Elena îi conduse la ușă, iar chipul îi se făcu de piatră. Până atunci vorbiseră mereu despre tifos și iată, au copit cu toții. Pe lângă rană mai are și tifos exantematic. Coloana de mercur a urcat la 40. Și mereu același geamăt, Iulia. Prin micul dormitor plutește o arșiță sângerie. E liniște. Nu răsună decât un murmur stins despre o scară cu trepte de cărămidă și despre un clopoțel care tot suna cling. Să trăiți, pane, luminăția voastră, spuse Mâșlaevski într-o șoaptă veninoasă și se propti mai bine în picioare.
Șervinski, roșu vânăt la obraz, își juca ochii în cap. Purta un costum negru cu sut impecabil, cămașa de calitate superioară, papionul la fel, iar în picioare pantofi de lac. Actor la opera lui Kramskoi. Legitimația respectivă se afla în buzunarul de la piept. De ce ați lepădat bre, epoleții?" continuă Mâșlaevski. Pe Vladimirskaya flutură steaguri rusești. 2 divizii de senegalezi au și debarcat odată cu cartiruitorii sârbi în portul Odessa. Plecați, domnilor ofițeri, în Ucraina și formați unități mama voastră astăzi și mâine." Te rog să mă lași în pace," spuse Șervinski. Parcă eu sunt de vină. Ce legătură am eu cu ceea ce s-a întâmplat? Cât paci să mă împuște și pe mine. Am plecat ultimul de la comandament, chiar la amiază, când în Pecersk au și apărut pușcașii inamici. Ești un erou, făcu Mâșlaevski. Sper însă că excelența sa, comandantul suprem, a avut timp să plece mai devreme. Așișderea și iluminația sa, panul Hatman, mama lui. Îmi place să cred că e în afară de orice pericol. Patria are nevoie de viețile dumnealor. Apropo, n-ai putea să-mi spui cam pe unde se află cu toții la ora asta? La ce-ți mai folosește? Uite la ce. Mâșlaevski își lovi cu pumnul stâng mâna dreaptă făcută căuș. Dacă aș da de excelența asta, împreună cu luminăția sa, l-aș lua pe unul de piciorul stâng, pe celălalt de cel drept, i-aș întoarce cu capul în jos și i-aș buși pe amândoi de caldarâm până ce m-aș sătura. Cât despre haita voastră de la comandament, ar trebui înnecată și ea în cea dintâi latrină. Șervinski se învineți. Știi, ar trebui totuși să-ți alegi expresiile, spuse, să fii mai cuvincios. Află că prințul i-a lăsat în voia soartei și pe cei de la comandament. N-au plecat cu el decât cei 2 aghiotanți. De toți ceilalți puțini a păsat. Dar tu știi, ripostă Mâșlaevski, știi tu oare că în clădirea muzeului se mai află și acum 1000 de oameni de-ai noștri nemâncați doar cu mitralierele lângă ei? Petliura îi poate nimici acolo ca pe niște pisoi. Știi tu cum a fost ucis colonelul Nai? Unde mai poți găsi un altul ca el? Te rog foarte mult să încetezi, strigă Șervinski, acum supărat de-a binelea. Ce fel de ton e ăsta? Doar sunt ofițer ca și tine. Sfârșiți odată, domnilor, se vârâ caracudă între Șervinski și Mâșlaevski. E o discuție cu totul fără noimă. Într-adevăr, ce ai cu omul? Să lăsăm astea, că tot nu putem rezolva nimic. Tăceți, tăceți, șopti cu amărăciune Nicolca, că se aude până la el în odaie. Mâșlaevski se rușină și-și frecă încurcat palmele. Bine, nu te mai necăji, baritonule. Am zis și eu așa. Doar mă înțelegi. E destul de ciudat că, stați, domnilor, mai încet. Nicolca ciuli urechile și arătă cu piciorul spre dușumea. Tăcură cu toții, ascultând. De jos din apartamentul lui Vasilisa răsuna zvon de glasuri. Se auzi înnăbușit râsul vesel, parcă un pic isteric al lui Vasilisa, ca și când i-ar fi răspuns ceva, slobozi și Vanda, un strigăt voios și răsunător. Pe urmă se lăsă liniște, dar îndată bomboniră alte glasuri în surdină. La asta nu m-aș fi așteptat, spuse uimit Nicolca. Lui Vasilisa i-au venit oaspeți. Oaspeți și încă într-o zi ca asta. Să știți că se apropie sfârșitul lumii. Așa e. Vasilisa ăsta al vostru e o figură, întări Mâșlaevski. Faptele se petrecură către miezul nopții, când după injecția cu morfină turbina dormi, iar Elena se instală într-un fotoliu la patul său. În salon a avut loc un consiliu de război. Hotărâră să rămână cu toții peste noapte la turbini. În primul rând, n-are niciun rost să umbli noaptea târziu prin oraș, chiar fiind cu toate actele în regulă. În al doilea rând, e bine și pentru Elena. Una alta, îi mai poți da o mână de ajutor. Dar lucrul cel mai important în asemenea împrejurări e să nu stai acasă, ci altundeva. Să-ți vizitezi prietenii, spre exemplu. Mai ales că acasă tot n-ai ce faci. Ori, ducându-te în vizită, poți înnădi și un uint de toată splendoarea. Știi să joci? Îl întrebă Mâșlaevski pe Lariosic. Lariosic roșii se rușină, pe urmă dădu totul în vileag, că știe să joace uint, deși cam prost. Numai să nu fie bruftuluit, cum mi s-a întâmplat odată la Jitomir cu niște inspectori financiari. Că în viața lui s-a petrecut o tragedie, dar că aici, la Elena Vasilievna, simte că se va restabili sufletește, pentru că Elena Vasilievna este un om excepțional, căminul lor e atât de cald și de primitor, storurile crem de la ferestre, mai ales, sunt o adevărată încântare, căci datorită lor te simți cu totul izolat de lumea din afară. Ori această lume, cred că sunteți și dumneavoastră de acord, este murdară, sângeroasă și complet lipsită de sens. Dumneata, permitem să te întreb, compui versuri? Îl întrebă Mâșlaevski, privindu-l cu luarea minte. Într-adevăr, scriu, răspunse modest, îmbujorându-se Lariosic. Da,
Scuză-mă că te-am întrerupt. Așadar, spuneai că viața e lipsită de sens. Da, total lipsită de sens. Și sufletele noastre sfâșiate caută liniște tocmai la adăpostul unor asemenea storuri crem. Ei, domnul meu, dacă e vorba de liniște, nu știu cum o fi pe la dumneata la Jitomir, dar aici, în oraș, nu prea cred să o poți găsi. Adă-mă niște vodcă și udă peria, că faci praf. Lumânări aveți? Admirabil. Așadar, domnule, vei fi al cincelea la joc. Jocul în cinci este plăcut ca o dimineață pe o pășune. Mai ales că Nicolca joacă precum un cioban, observă Caracudă. Ce tot umbli cu vorbe, Fedea? Ia spune cine a pierdut data trecută când am jucat colo la gura sobei? Chiar mătăluța ai făcut renonse. Atunci, de ce clevetești? Au dus albastru cărțile astea, ca și drapelele lui Petliura. Ba să stai numai cu storuri dintre astea la ferestre, nu știu de ce o fi râzând lumea pe seama poeților. Să mă ferească Dumnezeu, de ce mi interpretezi astfel întrebarea? Eu n-am nimic împotriva poeților, numai că, într-adevăr, versuri nu prea citesc. Și niciun fel de alte cărți în afara regulamentului de artilerie și a primelor 15 pagini din dreptul roman. Când a trecut de cea de-a 16-a, a izbucnit războiul și s-a lăsat pe gubaș. Minte, nu asculta ce-ți spune. Numele dumitale e Larion Ivanovici? Lariosic îi lămuri că de fapt îl cheamă Larion Larionovici și că este atât de simpatic cercul celor din jurul său, despre care nici măcar nu se poate spune că e un cerc, pentru că e o adevărată familie, încât ar dori să-i se spună fără prea multe fasoane chiar pe nume, adică Larion, firește, dacă e toată lumea de acord. Pare un băiat simpatic, îi șopti Caracudă, cel reținut în aprecieri lui Șervinski. O să ne cunoaștem mai bine. N-am nimic împotrivă. Numai că ăsta minte. Spre exemplu, am citit Război și Pace. Asta zic și eu carte. Am citit-o până la sfârșit și chiar cu multă plăcere. Dar de ce crezi? Pentru că n-a scris-o un cretin oarecare, ci un ofițer de artilerie. Ți-a venit zecele? Joci împreună cu mine. Caracudă e partenerul lui Șervinski. Nicolca, dă-i drumul. Numai că vă rog foarte mult să nu mă certați, spuse cu o stranie nervozitate la Riosic. Ei, asta e bună. Ce crezi, domnule, că suntem niscaiva, papuași? Se vede că pe la voi, la Jitomir, perceptorii sunt dați dracului de te-au înfricoșat în halul ăsta. Noi avem sobrietate, domnul meu. Vai de mine, poți să fii foarte liniștit, îi spuse la rândul lui Șervinski, trăgându-și scaunul mai aproape. Două de picăm, da. Era un scriitor dumnealui, contele Lev Nicolaevici Tolstoi, locotenent de artilerie. Păcat că s-a lăsat de armată. Pas, putea să ajungă general. De fapt, dacă stai să te gândești, era moșier. De plictiseală, chiar că poți să te apuci și de romane. Iarna tot n-ai ce-i faci. Dacă ai moșie, treaba e simplă. Fără atu, 3 de tobă, făcut sfios la Riosic. Pas, răspunse Caracuda. Ai văzut? Joci foarte bine. Trebuie să te lăudăm, nici de cum să-ți facem muzică. Ei, dacă ai 3 de tobă, să spun și eu. 4 de pică. Aș sta și eu cu plăcere la o moșie. 4 de tobă, îi suflă Nicolca lui Lariosic, uitându-i se în cărți. 4, atunci pas, pas. În lumina tremurătoare a lumânărilor, învăluit în fum de țigară, Lariosic emoționat ceru carte. Mușlaevski aruncă fiecăruia câte una ca pe niște cartușe. Unul mic de pică ceru, pe urmă îl lăudă din nou pe Lariosic. Bravo! Cărțile zburau din mâinile lui Mușlaevski ca niște frunze de arțar. Șervinski le așeza în ordine. Caracudă, atunci când nu-i venea carte, le trântea cu zgomot de masă. Lariosic le scodea oftând una după alta ca pe niște legitimații. Tăticu și mămica, am mai auzit despre figura asta, spuse la un moment dat Caracudă. În clipa următoare însă Mușlaevski se învineți la obraz, își azvârli cărțile și holbându-se fioros la Lariosic, urlă, cine dracu te-a pus să-mi iei dama? Larion! La mai mare, ho-ho! Se bucură feroce Caracudă. Minus una. Un vacarm asurzitor izbucni în jurul mesei cu postav verde și flăcările lumânărilor se legănară. Nicolca, sâsâind și agitându-și brațele, fugi să închidă ușile și să tragă de draperii. Am crezut că Feodor Nicolaevici are un popă, făcu pălind Lariosic. Cum poți să crezi una ca asta? Mășlaevski încerca să nu țipe, dar în felul acesta îi scăpa din gâtlej un șuierat subțire, care îl făcea să pară și mai fioros. Cum poți să crezi când ți-a picat chiar ție și mi l-ai dat cu mâna ta? Cum? Păi asta e curată porcărie. Mâșlaevski se răsucea către fiecare dintre cei de față. Păi asta e o... Vezi, Doamne, dumnealui caută liniște. Ce părere aveți? Doar să stai acum cu minus una, asta se cheamă liniște?
Doar fiecare joc se notează. E cazul să-i pui capul la contribuții onorabile. Aici nu te așeza să scrii versuri. Stai, poate caracudă. Care poate? Niciun poate. E numai o mare gogomănie. Iartă-mă, nenișorule. Poate că la Jitomir o fi jucând lumea în felul ăsta, dar să știi de la mine că e o porcărie cum nu s-a mai văzut. Nu te supăra. Pușkin sau Lermontov au scris și ei versuri, dar te asigur că o asemenea ispravă n-ar fi făcut-o în ruptul capului. Ori, spre exemplu, Natson. Mai taci din gură, ce ai cu omul? Ce mai întâmplă? Eram sigur, murmură Lariosic. Am ghinion și pace. Stați! Și îndată se lăsă o liniște deplină. Din depărtare, tocmai de la bucătărie, se auzi înnăbușit, prin cele câteva uși, țârâitul soneriei. Cei din odaie continuau să tacă. Îndată bocăniră niște tocuri mici, ușa se deschise și în prag se ivi Aniuta. Din vestibul se arătă capul roșcat al Elenei. Mușlaevski bătu toba cu degetele peste postavul verde al mesei și spuse: E cam prea devreme, nu? Așa zic și eu, făcu Nicolca, despre care se știa că e un adevărat specialist în problema perchezițiilor. Mă duc să deschid? Întrebă cu neliniște în glas Aniuta. Nu. Ana Timofeevna, răspunse Mâșlaevski, mă așteaptă. Se ridică gemând din fotoliu. Să știi că de aici înainte am să deschid eu ușa. Nu te mai osteni, dumneata. Să mergem împreună, spuse Caracudă. Prin urmare, domnilor, făcu Mâșlaevski și privi pe cei din odaie ca și când s-ar fi aflat din nou în fața unui pluton. Să precizăm. Dincolo totul e în ordine. Doctorul e bolnav de exantematic, etc. Tu, Lena, ești sora lui. Caracudă, tu ai să o faci pe medicul, ori poți să le spui că mai ești încă student la medicină. Fă-ți de lucru prin dormitor. Găsești acolo vreo seringă sau altceva. Suntem cam mulți, dar nu importă. Soneria izbucni din nou nerăbdătoare. Aniuta tresări, iar chipurile tuturor se posomorâră și mai mult. Să aștepte, făcu Mâșlaevski și scoase din buzunarul de la spate al pantalonilor un revolver mic și negru ca o jucărie. Uite, asta nu-mi mai place, spuse Șervinski încruntându-se. Zău, mă și uimești, ai putea să fii mai prevăzător. Cum de-ai umblat cu el pe stradă? Fii pe pace, îi spuse grav și politicos Mâșlaevski. O rezolvăm și pe asta. Ține-l, Nicolca, și iau din loc spre bucătărie sau către o ferestruică. Dacă sunt arhanghel de-ai lui Petliura, am să încep să tușesc, iar tu să-i faci vânt. Numai să-l putem găsi după aceea. E un lucru de preț, m-a însoțit până la Varșovia. La tine totul e în ordine? Poți să fii liniștit, îi răspunse cu severitate și mândrie Nicolca, punând mâna pe revolver. Așadar, Mâșlaevski îl împinse în piept cu arătătorul pe Șervinski. Tu ești un cântăreț și ai venit în vizită. Pe Caracudă, tu ești medic. Pe Nicolca, tu ești fratele bolnavului. Pe Lariosic, iar tu un student chiriaș al familiei. Acte ai? Am un buletin de identitate de pe vremea țarului, răspunse Lariosic, albindu-se, și o legitimație de student din Harkov. Buletinul, la naiba. Arăți legitimația. Lariosic se împiedică de o draperie și dispăru. Restul e fără importanță, sunt femei, continuă Mâșlaevski. Domnilor, controlați-vă legitimațiile, să n-aveți nimic de prisos prin buzunare. Hei, Larion, ia întrebați, are armă la el? Hei, Larion, strigă venind în sufragerie Nicolca, arme ai? N-am, m-a ferit Dumnezeu, răsună de undeva glasul lui Lariosic. Soneria zbârni pentru a treia oară, lung, disperat, nerăbdătoare. Ei, Doamne ajută, rosti Mâșlaevski și se urni din loc. Caracudă dispăru în dormitorul lui Turbin. N-am făcut decât o paciență, spuse Șervinski și stinse toate lumânările. Ca să ajungi din stradă în locuința Turbinilor, trebuia să treci prin 3 rânduri de uși. Una din ele dădea din vestibul spre scară, iar cea de-a doua, cu geamuri, închidea de fapt întregul apartament. Jos, dincolo de ușa cu geamuri, se afla gangul întunecos și rece de la intrare, înspre care dădea și ușa de la apartamentul inginerului Lisovici. În sfârșit, la capătul gangului se afla ultima, cea de-a treia ușă, care da în stradă. Treptele bubuiră și ajuns jos la capătul gangului, Mâșlaevski răcni. Cine e? Simți sus pe scară în spatele său câteva siluete urmărindu-l. De după ușă scânci un glas înnăbușit. Sun mereu și nu vine nimeni. Talberg Turbina aici locuiește. Are o telegramă. Deschideți. Până aici n-a fost. Îi fulgeră prin mintea lui Mâșlaevski. Îndată izbucni într-o tuse hârâită. Una din siluetele de pe scară pieri ca prin farmec. Mâșlaevski trase încet zăvorul, întoarse cheia în broască și, lăsând ușa prinsă cu lănțișorul, o întredeschise. Dați-mi telegrama, spuse, așezându-se în așa fel ca tăblia ușii să-l acopere. Se ivi un braț învelit în postav cenușiu și întinse un plic mititel. Uimit, Mâșlaevski își dădu seama că e într-adevăr o telegramă. Semnați aici, spuse furios glasul de după ușă. Mâșlaevski aruncă iute o privire în stradă, dar nu văzu decât o singură siluetă, cea a poștașului. Aniuta, Aniuta!" exclamă voios, uitând de bronșită. Adă-mi repede un creion."
În locul Aniutei coborî în fugă Caracudă și îl aduse. Pe un petec de hârtie smuls din telegramă, Mâșlaevski scrise tur și șopti lui Caracudă: „Dă-i o bumașcă." Ușa bubui, se închise. Mâșlaevski, buimăcit, o porni împreună cu Caracudă în sus pe scară. Într-una din odăi se adunară cu toții, Elena desfăcu telegrama și citi mașinal cu voce tare: „Mare nenorocire petrecut la Riosic. Stop. Lipski, actor opereta." „Dumnezeule!" exclamă vânăt la obraz Lariosic. „A sosit." Cu 63 de cuvinte izbucni încântat Nicolca: „Priviți, e scris de jur împrejur." „Doamne!" strigă Elena, „ce e asta? Vai, iartă-mă, Larion!" Am început să o citesc. Am uitat cu totul de ea." „Nu pricep nimic," făcu Mâșlaevski. „L-a lăsat nevasta," îi șopti la ureche Nicolca. „A ieșit un scandal pe cinste." Bubuituri asurzitoare venind dinspre ușa cu geamuri pătrunseră în odaie ca o avalanșă. Aniuta țipă. Elena păli și se lăsă ușor spre perete. Bubuiturile erau atât de puternice, înfiorătoare și inexplicabile, încât până și Mâșlaevski făcu fețe-fețe. Șervinski o susținu pe Elena, el însuși albindu-se la obraz. Din dormitorul lui Turbin se auzi un geamăt. „Ușa!" țipă Elena. Pe scară în jos, dând peste cap tot planul strategic de până atunci, fugi Mâșlaevski, după el Caracudă, Șervinski și Lariosic, acesta din urmă înspăimântat de moarte. „De data asta am încurcat-o," mormăia Mâșlaevski. Dincolo de ușa cu geamuri se agită o siluetă neagră singuratică. Bubuiturile încetară. „Cine e acolo?" urlă ca pe câmpul de instrucție Mâșlaevski. „Pentru Dumnezeu! Pentru numele lui Dumnezeu! Deschideți, aici e Lisovici! Sunt Lisovici!" țipă silueta. „Aici e Lisovici! Lisovici!" Vasilisa arăta îngrozitor. Părul care îi acoperea chelia mică și trandafirie îi căzuse pe o ureche. Cravata îi alunecase într-o parte, iar poalele sacoului îi se bălăbăneau ca ușile unui dulap paradit. În ochii lui Vasilisa, tulburi ca la unul care a băut o travă, se citea nebunie. Urcă o treaptă a scării și deodată se clătină, prăbușindu-se în brațele lui Mâșlaevski. Mâșlaevski îl prinse, dar abia izbuti să-l oprească din cădere, lăsându-se el însuși pe una din trepte. Alarmat hârâi: „Caracudă, apă!" 15. Se înserase. Ceasul era aproape de 11. Din pricina evenimentelor, strada care nu fusese nici când prea aglomerată, acum se văzu pustie cu mult înaintea orei obișnuite. Ningea rar, fulgi zburau lin pe dinaintea ferestrelor, iar crengile salcâmului de lângă trotuar, care umbreau vara locuința turbinilor, se lăsau tot mai jos sub povara crestelor albe. Totul începu încă la prânz, apoi veni o seară hâdă, mohorâtă, cu tot felul de neplăceri, cu inima zvâgnind dureros în coșul pieptului. Nu se știe din ce pricină, lumina electrică se aprinsese și ea, numai pe jumătate, iar la masă Vanda îl servi cu niște creieri. Creierii sunt în general o mâncare dezgustătoare, iar dacă îi gătește Vanda, sunt chiar de nesuportat. Până la creieri a mai fost și o supă, în care Vanda turnase un de lemn, astfel că Vasilisa se ridică de la masă posomorât, cu senzația chinuitoare că n-a mâncat nimic. Către seară îl copleșiră tot felul de alte treburi, toate numai treburi grele, neplăcute. În sufragerie, masa cea mare zăcea cu picioarele în sus, iar jos, pe parchet, se afla trântit un pachet de hârtii de ale lui Lebidiurcic. „Ești o proastă," îi spuse Vasilisa nevestesii. Vanda se schimbă la față și răspunse: „Că ești bădăran o știu de mult. În ultima vreme, comportarea ta a atins stâlpii lui Hercule." Vasilisa simți o dorință aprigă să o lovească din răsputeri, oblic, peste obraz, să o zvârle spre perete peste muchiile bufetului. Pe urmă, încă și încă o dată, să o lovească într-una până când ființa asta blestemată, cu ciolanele ei găunoase, își va închide pliscul și se va simți înfrântă. El, Vasilisa, este istovit din cale afară, doar muncește de dimineață până seară, ca un bou, astfel că are tot dreptul să pretindă și iar să pretindă ca acasă să fie ascultat. Scrâșni din dinți, dar se abținu, căci o agresiune asupra Vandei nu era deloc lipsită de pericol, cum s-ar fi părut la prima vedere. „Fă așa cum îți spun," zise Vasilisa printre dinți, „înțelege odată că bufetul ar putea fi dat la o parte și atunci ce te faci? Ori așa nu-i va trece nimănui prin minte. În oraș toată lumea procedează la fel."
Vanda se supuse astfel că se apucară amândoi de treabă. Începură să prindă bancnotele în pioneze de suprafață interioară a mesei. Curând, toată tăblia dinăuntru licării în culori pestrițe a idoma unui covor de mătase cu ornament complicat. Vasilisa se săltă gemând, cu obrazul congestionat și aruncă o privire peste șesul presărat cu bancnote. E foarte incomod, spuse Vanda. Dacă ai nevoie de o hârtie, trebuie să întorci masa cu dosul în sus. Și ai să o întorci. Că nu o să-ți cadă mâinile, făcu răgușit Vasilisa. Mai bine să întorci masa decât să-ți pierzi toți banii. Doar ai auzit ce se petrece în oraș. Ăștia sunt mai răi ca bolșevicii. Se zice că fac percheziții zi și noapte, tot îi caută pe ofițeri. Seara la ora 11, Vanda aduse de la bucătărie samovarul și stinse lumina în celelalte încăperi. Venind în sufragerie, scoase din bufet o felie de cașcaval verzui și o pungă cu coltucuri de pâine uscată. Becul agățat deasupra mesei, la capătul unuia din cele 3 brațe ale lustrei, prelingea de pe filamentele încinse pe jumătate o lumină crepusculară roșiatică. Vasilisa amesteca o felioară de franzelă. Cașcavalul cel verde îl irita ca o plictisitoare durere de măsele. La fiecare mușcătură, fărâme uscate, grețoase îi plouau prin dreptul gurii, peste haină și peste cravată. Vasilisa nu-și dădea seama ce anume îl necăjește și se uita pe sub sprâncene la fălcile Vandei care rumegau într-una. Stau și mă minunez cum de izbutesc ăștia să scape din încurcături, spunea Vanda, înălțându-și privirea spre tavan. Eram convinsă că o să fie omorât vreunul din ei. Când colo s-au întors cu toții, iar acum casa e din nou plină de ofițeri. Altădată cele spuse de Vanda l-ar fi lăsat pe Vasilisa cu totul indiferent. Acum însă, când inima părea să-i sfârâie pe niște tăciuni încinși, găsi că o asemenea părere e de-a dreptul josnică. Mă uimești, spuse, ferindu-și privirea să nu se enerveze și mai mult. Doar îți dai seama foarte bine că, de fapt, au procedat cât se poate de corect. Trebuie cineva să apere orașul de acești, Vasilisa își coborî glasul, ticăloși, și apoi degeaba ți închipui că au scăpat basma curată. Cred că pe el l-au... Vandei îi sticliră ochii și dădu din cap cu multă energie. Și eu mi-am dat seama, pot să jur că a fost rănit. Se linse pe buze. Să știi că nu mă bucur, ci numai constat că au scăpat de feri cu toți. Pe mine mă interesează altceva. Dar dacă ferească Dumnezeu, o să-ți vină careva în casă și o să te întrebe, în calitatea ta de președinte al Comitetului de Locatari, cine locuiește acolo sus? Au făcut sau n-au făcut parte dumnealor din armata Hatmanului? Ce o să le spui? Vasilisa se încruntă și o privi cu coada ochiului. Aș putea să le spun că el e doctor. La urma urmei, de unde să le știu pe toate? De unde? Tocmai aia e, de unde? În clipa când rosti ultimul cuvânt, în vestibul țârâi soneria. Vasilisa păli, iar Vanda își răsuci gâtul vânos. Vasilisa înghiți în sec, se ridică de pe scaun și spuse: Știi ceva, poate că ar fi bine să dau fuga la turbin să-i chem și pe ei. Vanda n-a avut timp să-i răspundă, căci în clipa următoare soneria se auzi din nou. O, Doamne, făcu alarmat Vasilisa, n-am ce face, trebuie să deschid. Vanda îl privi înfricoșată și porni în urma lui. Deschiseră ușa către gangul comun. Vasilisa ieși în prag, simți pe obraz o adiere rece, iar în ușa întredeschisă rămase nemișcat chipul colțuros al Vandei, cu ochii larg deschiși, înspăimântați. Deasupra ei, în cupa lui de metal sclipitor, curentul electric se zbătu cu încăpățânare. O clipă lui Vasilisa îi trecu prin minte să bată la ușa turbinilor. Ar fi ieșit îndată cineva și nu i-ar mai fi fost așa teamă. Dar nu se hotărâ să o facă. Dacă mai ia cumva la rost, de ce ai bătut la ușa de dincolo? Te simți cu mosca pe căciulă? Apoi încercă o vagă speranță că s-ar putea să nu fie cei de care se temea, ci altcineva, o vizită întâmplătoare. Cine e acolo? Abia suflă Vasilisa, a ajuns în dreptul intrării. Îndată broasca ușii îi hârâi lângă burtă cu glas răgușit, iar soneria din dreptul Vandei se zbătu încă și încă o dată. Dă lăcata jos, făcu broasca. Îi di la comandament și nu ti mai olicăi că-ți facem de petrecanie până ușa. Dumnezeule, sughiță Vanda. Cu mâini ca de mort, Vasilisa trase de zăvor și, fără să-și dea seama, slobozi și lănțișorul din cuibul lui. Haide, pregrăbește, spuse cu brosălănie broasca. Din stradă, întunericul a bătut peste Vasilisa un petec de cer mohorât, o creangă de salcâm, mărunți fulgi de zăpadă. Intrară 3 inși, dar lui Vasilisa îi se păru că sunt o mulțime. Permiteți să vă întreb în ce chestiune?
Pirchiziție, răspunse cu un glas de lup cel care vorbise primul și îndată păru că intră cu pieptul în Vasilisa. Gangul se răsuci, iar chipul Vandei din ușa întredeschisă păru dat din belșug cu pudră. Atunci, dacă nu vă supărați, glasul lui Vasilisa își pierduse cu totul culoarea. Poate mi-arătați ordinul, pentru că eu sunt un cetățean pașnic, nu știu de ce ați venit tocmai la mine. Eu n-am nimic, nu umblu cu... Vasilisa încercă din răsputeri să spună în ucrainiește și o spuse cu dea-mijoarca. Om vide, răspunse omul. Dând înapoi, ca prin vis, din fața celor care porniseră prin gang, Vasilisa îi desluși tot ca prin vis pe fiecare. Cel dintâi care intrase avea pe drept cuvânt o înfățișare de lup. Cel puțin așa-l văzu Vasilisa. Avea o față îngustă, niște ochi mici duși în fundul capului, o piele cenușie, mustața îi creștea în smocuri răzlețe, iar peste obrajii nebărbieriți îi se săpaseră două cute adânci. Își rostogolea ciudat ochii privind în jur pe sub sprâncene și chiar acolo, în spațiul strâmt al gangului, se văzu că înaintează cu un mers neomenesc, legănat, ca o sălbăticiune obișnuită numai cu nămeții și desișurile. Vorbea într-un jargon înspăimântător, stâlcit, un amestec de cuvinte rusești și ucrainiene, pe care îl cunosc prea bine acei locuitori ai orașului care se abat când și când pe la podol, la malul Niprului, unde vara șuieră legănându-și macaralele întinsul de barcader, unde pâlcuri de oameni zdrențăroși descarcă de pe șlepuri pepenii cu miez roșu și dulce. Lupul purta o căciulă militară, din vârful căreia spânzura un petec albastru țesut cu fir. Cel de-al doilea, un gigant, păru că umpluse întregul vestibul, ajungând cu capul până aproape de tavan. Avea în obraj o rumeneală veselă și sănătoasă de codană, era tânăr, iar chipul încă nu-i cunoscuse ascuțișul briciului. Purta pe cap o căciulă cu marginile roase de molii, pe umeri o manta cenușie, iar în picioarele nefiresc de mici niște ciubote scălciate urâte la vedere. Cel de-al treilea avea nasul mâncat, învelit într-o crustă verzuie, purulentă, iar buza de sus, cusută, era sfârtecată de o cicatrice. Purta un chipiu vechi, ofițeresc, cu marginea roșie, cu o urmă de cocardă ofițerească peste catifeaua roasă, era îmbrăcat într-un veston soldățesc, dintr-o uniformă străveche, pe care îl încheiau niște nasturi de aramă cocliți, cu o pereche de pantaloni negri, iar tălpile înfășurate într-o rap de lână, ca zoni, îi erau vârâte în opinci. Când lumina slabă a lămpii se abătea peste obraz, șerpuiau de-a lungul lui două culori, una violetă și alta galbenă, de ceară, iar în ochi îi se năștea un licăr chinuit și în același timp pătruns de ură. Om vide, repetă lupul, amu, ia cătă și ordinul. Cu aceste cuvinte se căută prin buzunarele pantalonilor, scoase de acolo o hârtie mototolită și o întinse lui Vasilisa. Un ochi al său îi străpunse lui Vasilisa inima, celălalt, cel din stânga, Sașiu, săgetă în fugă peste cuferele din vestibul. Pe foița îndoită, cu antetul comandamentul detașamentului 1 al secei, stătea scris strâmb, cu creionul chimic, cu litere mari, aproape necitețe. Poruncim a face perchiziție la cetățeanul Vasili Lisovici, povârnișul Alexeevski, numărul 13. Pentru zurbă și nesupunere, pedeapsă cu moartea prin împușcare. Comandant, Proțenco, aghiotant, Miclun. În colțul din stânga jos, o ștampilă albastră indescifrabilă. Câteva clipe, florile de pe tapete își săltară verdeața în ochii lui Vasilisa și în timp ce lupul își lua înapoi hârțoaga, el se auzi rostind. Helbet, poftiți! Doar nu vă ascund nimic. Lupul scoase din buzunar un browning negru, dat cu un soare și îl îndrepte spre Vasilisa. Vanda țipă încetișor, vai. În mâna acelui cu cicatrice a apărut un colt care lucea și el fiind proaspăt uns. Vasilisa își îndoi genunchii și se lăsă un pic în jos, ceea ce îl făcu să pară mai scund. În mod inexplicabil, lumina din tavan străluci deodată albă, radioasă. "E careva în casă?" întrebă răgușit lupul. "Nu-i nimeni," își mișcă Vasilisa buzele albe, "doar eu și muierea." "Haideți, flăcăi," se întoarse lupul către însoțitorii săi, "numai fără multă conacărie, că nu-i de drâmboit pacilea." Îndată gigantul săltă în mâini cufărul din colț și îl scutură ca pe o cutie de carton, iar cel cu cicatricea fugi spre sobă. Pistoalele dispărură. Omul cu cicatricea bătu cu pumnii în teracotă și deschise cu zgomot ușița. Dinăuntru adie o boare abia călduță, drămuită cu strășnicie.
Arme e?" întrebă lupul. Vai de mine, se poate? Pe cuvântul meu." Nu avem, abia suflă de alături umbra Vandei. Mai bine dă pe față, spuse apăsat lupul, că de nu ai băgat de seamă ce scrie. Te cetluim și la răzloagă cu tine. Pe Dumnezeul meu, de unde să le am?" În cabinetul lui Vasilisa se aprinse lumina cea verzuie, iar Alexandru al II-lea îi privi pe cei trei, revoltat până în adâncul sufletului său de tuci. Intrând în birou, Vasilisa își dădu seama pentru prima oară în viață cum poate cuprinde pe cineva ca o amețeală grea presimțirea unui leșin. Cei trei se apucară mai întâi să cerceteze tapetele. Gigantul dădu jos de pe raft în teancuri, parcă jucându-se toate cărțile, un șir după altul, pentru ca numai decât 6 mâini să înceapă a pipăi peretele, lovindu-l ușor, când într-un loc, când într-altul. Buf, buf, duduia surd peretele. Poc, se auzi deodată placa din ascunzătoare. Ochii lupului sticliră de bucurie. Ce v-am agrăit?" spuse în șoaptă. Gigantul sfâșie cu tălpile greoaie pielea de pe fotoliu, ajunse cu capul chiar în tavan, sub degetele lui aprice ceva scârțâi, plezni cu zgomot și omul dădu la iveală placa scoasă din perete. Pachetul învelit în hârtie și legat cu ruciș cu sfoară ajunse în mâinile lupului. Vasilisa simți că amețește și se sprijini de perete. Lupul început să clatine din cap și clătina astfel îndelung, cu ochii la Vasilisa, care rămăsese nemișcat, mai mult mort decât viu. Păi cum vine asta ligioană?" făcu el cu amărăciune. Ce zice aia dineauri? Că n-am nimic, că nu umblu cu de-amijoarca, firai să fii despurcat. N-ai nimic, de banii ei văltucit în perete. Păi acum chiar că ar trebui să te omorâm." Nu, țipă Vanda. Cu Vasilisa se petrecu ceva straniu și care îl făcu să izbucnească deodată într-un râs cu sughițuri, iar râsul îi fu cu adevărat sinistru, pentru că în ochii albaștri îi se zbătea groaza și nu-i râdeau decât buzele, nasul și obrajii. Vai de mine, pane, dar pentru asta n-a ieșit încă niciun decret. Aici sunt doar câteva obiecte și niște hârtii de bancă. Bani sunt prea puțini, câștigați și ei prin muncă cinstită. Și pe urmă banii guvernului țarist sunt de mult anulați. Vasilisa vorbi privindu-l în așa fel pe lup, ca și când ar fi încercat pentru el o adâncă admirație. Ar trebui să te arestuim," spuse cu glas sever lupul. Agită pachetul prin aer, pe urmă și-l vârâ în buzunarul fără fund al mantalei zdrențăroase. Haideți, flăcăi! Apucați-vă disaltare!" Din sertarele pe care le descuie însuși Vasilisa, ieșiră la iveală vrafuri de hârtii, ștampile, fotografii, tocuri, port-țigarete. Foi albe presărară covorul verde și postavul roșu al mesei, foi albe foșniră, fluturând peste dușumea. Urâtul răsturnă din mers coșul pentru hârtii. Trecând dincolo, în salon, ciocăniră pereții într-o doară, parcă în silă. Gigantul trase de covor și bătu cu tălpile în dușumea, fapt de pe urma căruia rămaseră pe parchet niște urme stranii, parcă arse cu fierul roșu. Lumina electrică, prinzând putere odată cu venirea nopții, revărsa în jur strălucire și făcea să sclipească floarea metalică a gramofonului. Vasilisa mergea în urma celor trei, izbutind doar cu multă caznă să-și trăscă picioarele. Îl cuprinsese o liniște nefirească, de parcă l-ar fi izbit careva în moalele capului și gândurile îi curseră mai puțin învălmășite. În câteva clipe, dincolo, în dormitor, se instală haosul. Din șifonierul cu oglinzi de cristal se rostogoliră ca niște movile albe, plapomele și cearșafurile, iar salteaua se răsturnă și ea cu dosul în sus. Deodată gigantul se opri, privi spre dușumea și chipul îi se lumină de un zâmbet sfios. De sub patul răvășit ieșeau la iveală niște ghete noi ale lui Vasilisa din piele subțire cu vârfurile lăcuite. Gigantul surâse din nou și îl privi cu sfiiciune pe Vasilisa. Strașnice botine, spuse cu glas subțire, oare nu mi-ar hi și mie pe potrivă? Vasilisa nu știu pe moment ce să-i răspundă, astfel că gigantul se aplecă și luă cu multă gingășie cele două ghete. Vasilisa se cutremura. Sunt de șevro, pane, hârâi, neștii nici el prea bine ce zicea. Lupul se răsuci spre el și în ochii oblici îi străluci o mânie amară. Tacă-ți gura, păduche, spuse amenințător. Tacă-ți gura, repetă, înfuriindu-se fără veste. Ar trebui să ne porți veșnică recunoștință că nu te-am împușcat ca pe un lotru și un bandit, ci ești, pentru odoarele pe care le-ai dosit. Să taci, continua, rostogolindu-și furios ochii în cap și venind înspre Vasilisa, care se făcuse alb ca varul.
Ai găvozdit boarfe, ești numai slănină, ca un porc la ignat. Dar te-ai uitat, incai, cu ce umblă în picioare vieții oamenii aiștea? Cască-ți bine ochii. Acela îi cu picioarele degerate, schiloade, ca sta să putrezească în tranșeu pentru de-al de tine, când tu ședeai binișor acasă și cântai la gramafoane. Mama ta, în ochii se citi dorința de a-i trage lui Vasilisa una zdravănă peste ureche, ba chiar brațul îi săltă într-o parte, Vanda țipă din nou, nu, lupul nu îndrăzni să dea într-un om cu o înfățișare atât de impunătoare, doar îl împinse pe Vasilisa cu pumnul. Vasilisa se clătină pe picioare. Pumnul colțuros îl făcu să simtă o durere în piept și o amărăciune cruntă. Ce mai revoluție!" gândi cu capul său trandafiriu tuns cu îngrijire. Grozavă revoluție! Trebuia să-i spânzurăm pe toți, acum e prea târziu. Încalță-te, Vasilco, spuse lupul cu blândețe către gigantul de lângă el. Acesta se așeză pe dormeza cu arcurile moi și își dădu jos ciubotele. Nu izbuti să-și tragă ghetele peste ciorapii groși de lână. Adu-i cazacului niște colțuni de mătase, îi se adresă lupul cu severitate Vandei. Femeia zbură spre șifonier și scoase din sertar o pereche de ciorapi. Gigantul își lepădă ciorapii cenușii, dând la iveală niște tălpi cu degete roșii umflate și rosături adânci negre. Apoi trase în picioare ciorapii. Nu izbuti nici acum decât cu greutate să încalțe ghetele lui Vasilisa. Unul din șireturi plesni cu zgomot. Zâmbind fericit, copilărește, gigantul legă capetele rupte, pe urmă se ridică în picioare. Și îndată păru că se destramă ceva în relațiile atât de încordate dintre cei 5 oameni ciudați care înaintau pas cu pas prin încăperile tăcute. Se născu o anume simplitate. Cel cu cicatricea privi lung ghetele pe care le încălțase gigantul și deodată își întinse mâna și dădu jos cu repeziciune o pereche de pantaloni ai lui Vasilisa, agățați într-un cui lângă spălător. Lupul aruncă doar o privire bănuitoare spre Vasilisa, oare nu mai spune ceva? Dar nici Vasilisa și nici Vanda nu mai spuneau nimic. Erau amândoi deopotrivă de albi la obraz, iar ochii le sticleau enormi, larg deschiși. Dormitorul păru un colț dintr-un magazin de îmbrăcăminte. Omul cu cicatricea rămăsese doar în niște ismene îndungi, făcute ferfeniță și cercetă pantalonii la lumina becului. Lucru scump, gabardină, spuse cu glas fornăit, după aceea se așeză pe marginea fotoliului și își trase pantalonii în picioare. Lupul își schimbă și el bluza murdară cu un sacou cenușiu de-al lui Vasilisa, ba chiar îi restituia acestuia niște hârtiuțe spunându-i: "Poate că ai nevoie, pane, de aiestea." De pe masă luă un ceas în formă de glob cu cifre romane, groase și negre. Pe urmă lupul își trase mantaua pe umeri. De sub poala ei continuă să răsune ticăitul înnăbușit al ceasului. Un ceas îi de mare trebuință. Fără de ceas, ti mănâncă gaia, vorbi lupul către omul cu cicatricea, domolindu-și tot mai mult ura față de Vasilisa. Să te uiți noaptea cât e ceasul, îi lucru mare. După aceea se urniră cu toții din loc și porniră înapoi prin sufragerie către biroul de alături. Vasilisa și Vanda mergeau tăcuți unul lângă altul în urma celorlalți. Ajuns în birou, lupul rămase îngândurat, cu ochii aduși la rădăcina nasului, pe urmă îi spuse lui Vasilisa: "Uite ce-i, pane, să ne dai o chitanție." Îmi părea că îl urmărește un gând neștiut de ceilalți și-și tot strângea buzele crăpate. "Cum?" șopti Vasilisa. "O chitanție precum că ne-ați eliberat de bunăvoie tătii lucrușoarele," îl lămuri lupul cu ochii în pământ. Vasilisa se schimbă la față și obrazii îi se colorară. "Bine, dar cum pot eu? Păi eu..." Ar fi vrut să strige: "Cum vine asta? Tot eu să vă dau chitanță?" Dar vorbele astea îi se opriră în gât și spuse cu totul altceva: Dumneata ești acela care trebuie să-mi semnezi, ca să zic așa." "Zău că meriți să fii ucis ca o javră." Vampirule, știu prea bine ce-i în capul tău, știu. Dacă ți-ar sta în putere, ne-ai strivi pități ca pe niște păduchi. Văd că nu înțelegi de vorbă bună. Puneți-l la zid, flăcăi." Când ți-o coși una acum, se înfurie și îl împinse nervos pe Vasilisa la perete, apucându-l cu mâna de gât, ceea ce îl făcu pe inginer să se facă într-o clipită roșu caracul. "Vai!" țipă îngrozită Vanda și îl prinse pe lup de braț. "Ce faci? Îndură-te! Vasea, semnează-le, semnează-le!" Lupul își luă mâna de pe beregata inginerului, iar gulerul tare al acestuia sări deodată într-o parte ca împins de un resort.
Vasilisa nici nu observă cum ajunse în fotoliul de lângă birou. Mâinile îi tremurau. Rupse o foaie dintr-un carnet de notițe și muie tocul în călimară. Se lăsă în liniște și, în liniștea aceea, se auzi doar cum ticăie în buzunarul lupului micul glob de cristal. Cum să scriu?" întrebă Vasilisa cu o voce slabă, răgușită. Lupul se gândi, clipi din ochi. Scrie așa: la ordinul comandamentului tătii lucrurile, adică aiestea, le-am predat, adică păru să hârâie cumva ciudat Vasilisa, dar îndată se potoli. Le-am predat la perchiziție și nu ridic nicio pretenție și îi scălește. În momentul acela, Vasilisa își adună ultimul strop de curaj și întrebă ferindu-și ochii. Dar cui anume le-am predat? Lupul îl privi bănuitor, însă își stăpâni mânia și doar oftă scurt. Scrie: Am primit totul, nemoriaca. O clipă rămase pe gânduri, privindu-l pe cel cu cicatricea. Chirpatii și atamanul Uragan. Privind tulbure hârtia, Vasilisa scrise ceea ce îi se dicta. Isprăvind de scris, așternu în loc de semnătură un tremurat Vasilis și întinse lupului hârtia. Lupul o luă și o cercetă cu atenție. Tocmai atunci, undeva departe pe scări, bubui ușa cu geamuri, se auziră pași alergând și tună vocea lui Mâșlaevski. Chipul lupului se schimbă brusc întunecându-se. Însoțitorii se foiră neliniștiți. Lupul se învineți și le strigă încet. Luarba își scoase Browningul din buzunar și îl îndreptă spre Vasilisa. Acesta schiță un zâmbet de martir. Dincolo de ușă, pe gang, răsunară pași strigăte. Pe urmă se auzi zângănind zăvorul, cârligul și lănțișorul. Cineva închidea ușa de la capătul gangului. Mai răsunară niște pași în goană, se auzi un glas de bărbat râzând. Pe urmă, ușa cu geamuri pocni din nou, pașii se auziră tot mai stins, urcând pe scară și din nou pluti liniște. Cel cu cicatricea ieși în vestibul și se aplecă spre ușă trăgând cu urechea. Revenind, schimbă o privire semnificativă cu lupul și atunci se grămădiră cu toții la ușă ca să iasă în vestibul. Acolo gigantul își mișcă degetele vârâte în ghetele cam prea strâmte și spuse: Niohi cam rece afară. Se aplecă și încălță galoșii lui Vasilisa. Lupul se răsuci și el spre inginer și vorbi cu glas potolit, fără însă a-l privi în ochi. Uite care-i treaba, pane. Să vă țineți gura că v-am șmotruluit pe acilea, că dacă umblați cu tilinca flăcăii noștri, vă și cântă prohodul în mare grabă. Și să nu dea naiba să ieșiți până mâini afară din casă, ca muși pentru asta îi din țărit mare. Să avem iertăciune, spuse nasul căzut sâsâind cu glas putred. Gigantul cel cu bujori în obraz nu spuse nimic, doar îl privi cu sfială pe Vasilisa și trase fericit cu coada ochiului la galoșii sclipitori pe care îi încălțase. De la ușa lui Vasilisa la cea care dă în stradă, merseră nu se știe de ce, în vârful picioarelor grăbiți, împingându-se unul pe altul. Sunară zăvoarele, se abătu iar în jos cerul nopții, cu mâinile înghețate, Vasilisa abia izbuti să încuie ușa la loc. Amețise și vreme de o clipă îi se păru că visează. Inima îi căzu în călcâie, apoi începu să-i bată repede. În vestibul, Vanda plângea în hohote. Se azvârlise peste cufărul din colț, capul îi se lovea de perete și lacrimile îi udaseră tot obrazul. Dumnezeule, ce-a fost asta? Dumnezeule, Vasea, ziua în amiaza mare, ce se petrece pe lume? Vasilisa se opri înaintea ei, tremurând ca o frunză bătută de vânt, iar chipul îi se schimonosise. Vasea, exclamă Vanda, tu știi? Ăștia n-au venit de la niciun fel de comandament. Ăștia au fost niște bandiți. Mi-am dat seama și eu, murmură Vasilisa cu un gest de neputință. Doamne, strigă Vanda, trebuie să dăm fuga chiar acum, să-i reclamăm, să pună mâna pe ei, să pună mâna. Maică precisă, toate lucrurile, totul și măcar cineva să... O, hohotele de plâns, o înnecare, lunecă de pe cufăr jos, pe parchet, și își ascunse obrazul în palme. Părul i se răvășise, bluza i se deschiase la spate. Unde să ne ducem? Unde?" făcu Vasilisa. Doamne, la comandament, la vartă, să facem o plângere, mai repede, pe ce lume trăim?" Vasilisa, care se lăsa când pe un picior, când pe altul, o zbughi deodată afară din vestibul. În goana lui se izbi de ușa cu geamuri și începu să bată în ea cu pumnii. Toată lumea, afară de Șervinski și Elena, se îmbulzi în apartamentul de jos al lui Vasilisa. Lariosic, palid, se oprise în ușă.
Mâșlaevski, proptit în călcâie, privi lung ciubotele și zdrențele lăsate de vizitatorii necunoscuți, pe urmă se întoarse spre Vasilisa. Nu mai puteți face nimic. Ăștia au fost niște bandiți. Să-i mulțumiți lui Dumnezeu că ați scăpat cu viață. Drept să vă spun, mă uimește că n-ați pățit-o și mai rău. Doamne, dacă ați ști ce ne-au făcut Rostivanda, m-au amenințat cu moartea. E bine că nu și-au dus amenințarea la îndeplinire. N-am mai auzit ca ăștia să cruțe pe careva. Au mers la sigur, murmură Caracuda. Acum ce să fac? Întrebă Vasilisa cu glasul întretăiat. Să mă duc să reclam? Dar cui să reclam? Victor Victorovici, vă rog, dați-mi și mie un sfat. Mâșlaevski își drese glasul, stătu gânditor. Nu vă sfătuiesc să umblați cu reclamații, spuse. În primul rând, nu o să-i prindă nici dracul, asta e una. Își îndoi arătătorul lung și subțire. În al doilea rând, Vasea, îți amintești, ți-au spus foarte clar, dacă ne reclam, te împușcăm. Astea sunt paliverne, se încruntă Mâșlaevski. Nu o să vă împuște nimeni, dar vă repet, nici nu o să-i prindă nimeni și nici măcar nu o să-i caute. Iar în al doilea rând, își îndoi un alt deget, în reclamație va trebui să arătați că vi s-au furat, după cum mi-ați spus și mie, niște bani emiși de guvernul țarist. Așa că dumneavoastră o să mergeți cu reclamația pe undeva pe la comandamentele lor, iar ei s-ar putea să vă facă încă o percheziție. Foarte posibil, întări Nicolca în calitatea lui de mare specialist. Vasilisa, cu hainele în neorânduială, udate cu apă de pe urma leșinului, își plecă ochii. Vanda plângea încet, sprijinindu-se de ușă. Tuturor li se făcu milă de ei. Lariosi coftă greu în prag și-și holbă ochii tulburi. Toată lumea are câte un necaz, șopti. Cu ce erau înarmați? Întrebă Nicolca. O, Doamne, doi dintre ei aveau pistoale, iar Vasea al treilea n-avea nimic, aveau numai 2 pistoale, îngăimă Vasilisa. N-ați băgat de seamă cum arătau armele? Continuă să se informeze Nicolca. Nu cunosc mărcile pistoalelor, răspunse Vasilisa cu un oftat. De unde să le cunosc? Știu că era un pistol mare și negru și încă unul mai mititel. Era negru și acela și avea un lănțișor. Un lănțișor, oftă Vanda. Nicolca se încruntă și îl privi pe Vasilisa dintr-o parte ca o pasăre. Câteva clipe se lăsă de pe un picior pe altul, pe urmă se urni din loc și o porni repejor spre ușă. Lariosic se duse încet în urma lui. Nu apucă să intre nici în sufragerie, când din odaia lui Nicolca răsună urletul acestuia și zângăniră cioburi de geam. Lariosic se reprezintă acolo. Prin odaia lui Nicolca se revărsa lumina becurilor din tavan, pe ferăstruica deschisă venea un val de frig, iar de desubtul ei geamurile se făcuseră țândări de genunchii tânărului, care în disperarea lui căzuse de pe pervaz. Nicolca avea o privire rătăcită. Nu se poate!" strigă Lariosic, împreunându-și mâinile. Asta e o adevărată vrăjitorie." Nicolca se repezi spre ușă, trecu în fugă prin bibliotecă, prin bucătărie, pe lângă Aniuta, care țipă, Nicol, Nicol, pune scăciula în cap, Dumnezeule, oare ce s-o mai fi întâmplat?" Și în cele din urmă ieși prin tindă afară, în curte. Aniuta își făcu mărunt semnul crucii, puse cârligul la ușa din tindă, reveni în fugă la bucătărie și își lipi nasul de geam. Dar Nicolca nu se mai zărea nicăieri. De fapt, cotise la stânga, coborâse pe lângă zidul casei și se oprise în fața troianului care închidea trecătoarea îngustă dintre cele 2 clădiri vecine. Peste omătul alb nu se zărea nicio urmă. Nu mai pricep nimic, murmură deznădăjduit și se azvârli cu mult curaj înainte. Simțea că se sufocă. Se zbătu multă vreme prin zăpadă, scuipă și dădu din mâini, în cele din urmă izbuti să salte peste movila înghețată, pătrunse plin de omăt pe haine întrecătoare, aruncă o privire în sus și, în dreptul luminii care cădea pe fereastra odăii sale, văzu capetele negre ale piroanelor, umbrele lor scurte și ascuțite. Cutia însă pe care o agățase de unul din ele dispăruse. Orbecăind, căzând mereu în genunchi, cu o ultimă speranță în suflet la gândul că poate s-a rupt sfoara cu care o legase, Nicolca pipăi îndelung vraful de cărămizi sparte de lângă zidul casei, dar cutia nu era de găsit. Atunci o lumină păru că îi se revarsă în minte. Aha! Țipă și-și făcu loc mai departe către gardul care dădea în stradă. Ajuns acolo, îl împinse cu mâinile și îndată 2 din scândurile late cenușii lunecară într-o parte, descoperind o trecere lată de 2 palme spre trotuarul cufundat în beznă. Acum totul e limpede. Ăștia au smulți frumușel vreo câteva cuie din gardul putred, s-au strecurat înăuntru și
Sigur că da, au vrut să intre la Vasilisa prin ferestruica de la cămară, dar au dat de zăbrelele care o închid pe dinăuntru. Alb de zăpadă din cap până în picioare, Nicolca intră tăcut în bucătărie. Dumnezeule, stai nițel să te curăți, îi strigă Aniuta. Of, lasă-mă și tu în pace, îi răspunse și porni mai departe prin casă, frecându-și de pantaloni mâinile învinețite. Larion, dă-mi una peste bot, îi se adresă lui Lariosic. Acesta clipi des, își holbă ochii și spuse, liniștește-te, Nicolașa, nu te pierde așa cu firea. Începu să-și plimbe sfios mâinile peste spinarea lui Nicolca, scuturându-l de zăpadă cu mâneca hainei. Nu mă mai gândesc că Alioșa o să mă facă una cu pământul când o da Dumnezeu și s-o face bine, reîncepu Nicolca. Cel mai important lucru e pistolul lui Naiturs. Mai bine m-ar fi împușcat pe mine, zău așa. Să știi că asta e pedeapsă de la Dumnezeu că îmi băteam joc de Vasilisa. Îmi pare rău de inginer, dar îți dai seama. Ăștia și-au făcut mendrele la el acasă chiar cu pistolul lui Nai. Și pentru că veni vorba, eu cred că ar fi putut să-i care totul din casă și fără niciun fel de pistoale. Așa e el, Vasilisa ăsta. Of, ce istorie păcătoasă! Haide, Larion, ia o bucată de hârtie să mergem să astupăm geamul. Noaptea târziu își făcură apariția din trecătoare Nicolca, Mâșlaevski și Lariosic, înarmați cu un topor, un ciocan și cu niște cuie. Trecătoarea fu înfundată cu ajutorul la câtorva scânduri groase și scurte. Nicolca bătu furios cuiele în așa fel ca vârfurile să le iasă cât mai mult în afară. Încă mai târziu, același trio, alcătuit din Nicolca, Mâșlaevski și Lariosic, traversă veranda, cu lumânări aprinse în mâini și urcă în podul clădirii, pe scara aflată în cămara cea rece ca o ghețărie. Sus, în pod, umbleară bocănind surd, amenințător, cu picioarele, se strecurară pe sub hornuri calde și pe sub rufele puse la uscat, pe urmă astupară cu scânduri și luminatorul care dădea spre acoperiș. Aflând despre această expediție, Vasilisa dădu dovadă de un interes deosebit și se alătură îndată celorlalți, umblând și el printre căpriori și aprobând toate acțiunile lui Mâșlaevski. Ce rău îmi pare că n-ați putut să ne dați de veste, spunea Nicolca picurând pe jos cu ceara ce se prelingea de pe lumânare. Trebuia să o trimiteți la noi pe Vanda Mihailovna, să fi venit pe scara de serviciu. Nu, băiete, nu fi tu prea isteț, îi răspunse la aceasta Mâșlaevski mai târziu după ce reveniră în casă. Cu asemenea indivizi n-o scos la capăt cu una, cu două. Crezi că nu s-ar fi apărat? Oho, ba bine că nu. Nici n-ai fi intrat bine în casă că te-ai fi și pomenit cu un glonte în burtă, pac, și aleluia cu tine este. Să nu le fi dat voie să intre, asta ar fi fost cu totul altă treabă. M-au amenințat că mă împușcă prin tăblia ușii, Victori Victorovici, spuse sincer Vasilisa. N-ar fi îndrăznit să tragă ripostă Mâșlaevski, mânuind ciocanul, în niciun caz, ar fi sculat toată strada. Mai târziu, către miezul nopții, Caracudă, rămasă în apartamentul Lisovicilor, se lăfăia ca Ludovic al XIV-lea. Faptului îi premerse următoarea discuție. Nici gând să mai vină astăzi, fiți pe pace, spuse Mâșlaevski. Ba nu, ba nu, ba nu, strigară în unison lângă ușă Vanda și Vasilisa. Vă rugăm, vă implorăm pe dumneavoastră sau pe Feodor Nicolaevici, vă rugăm din toată inima. Doar n-aveți nimic de pierdut. Vanda Mihailovna o să vă facă un ceai. Avem un pat comod. Vă rugăm să veniți și mâine. Cum o să rămână ea fără un bărbat în casă? N-am să pot adormi, Doamne ferește, confirmă Vanda, înfășurându-se într-o broboadă pufoasă. Am și niște coniac, o să ne încălzim inima. Făcut deodată cu un aer voinicesc Vasilisa. Du-te, Caracudă, spuse Mâșlaevski. Și astfel Caracudă a avut prilejul să se lăfaiască. Creierii și supa cu un de lemn nu erau decât simptomele unei boli respingătoare care se cheamă avariție și de care Vasilisa o molipsise pe nevastă sa. În realitate, apartamentul ascundea prin unghierele sale adevărate comori pe care nu le cunoștea decât Vanda. Pe masa din sufragerie a apărut un borcan cu ciuperci marinate, friptură rece de vițel, dulceață de vișine și o sticlă de coniac Șustov veritabil, de calitate extra, cu celebrul clopot pe etichetă. Caracudă ceru un păhărel și pentru Vanda Mihailovna și îl umplu cu mâna lui. Îmi turnați prea mult, țipă Vanda. Vasilisa dădu din mână a pagubă și, supunându-se lui Caracudă, bău și el un păhărel. Nu uita, Vasia, că îți face rău, îi spuse cu blândețe Vanda. După explicația competentă a lui Caracudă, cum că această băutură nu poate fi în niciun caz dăunătoare, ba chiar li se dă îndoită cu lapte și celor bolnavi de anemie, Vasilisa mai bău un păhărel și îndată obrajii se colorară, iar fruntea îi se aburi de nădușeală. Caracudă bău 5 păhărele și căpătă o dispoziție din cele mai plăcute. Asta dacă s-ar mai îngrășa, n-ar fi deloc de lepădat, gândi privind-o pe Vanda. Spuse apoi câteva cuvinte măgulitoare în legătură cu așezarea încăperilor din apartamentul Lisovicilor și, în cele din urmă,
Stabili un plan de semnalizare către cei care locuiau cu un etaj mai sus. Vasilisa urma să sune odată la ușa cu geamuri și încă o dată la intrarea de serviciu în apartamentul turbinilor. Atunci ușa care da în stradă avea să o deschidă Mâșlaevski, ori asta era cu totul altceva. Caracudă lăudă mult locuința, zicând că e foarte comodă, bine mobilată și n-are decât un singur neajuns. E friguroasă. Puțin mai târziu, Vasilisa aduse un braț de lemn și făcu el însuși focul în soba din colțul salonului. Caracudă, dezbrăcat, sta tolănit pe canapea, între două cearșafuri de cea mai bună calitate și se simțea admirabil. Vasilisa, numai în cămașă, cu bretelele azvârlite peste umeri, veni la el, se așeză în fotoliu și spuse: Ca să vedeți, nu am somn. Dacă îmi dați voie, aș mai sta de vorbă cu dumneavoastră. Lemnele din sobă se făcură jeratic. Vasilisa Rotofei, acum potolit cu totul, se lăsase pe spătarul fotoliului, ofta și vorbea rar molpom. Care va să zică: Așa stau lucrurile, Feodor Nicolaevici. Tot ce a fost câștigat prin muncă cinstită a trecut într-o singură seară în mâinile unor ticăloși care au recurs la forță. Să nu credeți că sunt un adversar al Revoluției ONU, eu înțeleg prea bine cauzele istorice care au provocat toate acestea. Reflexe sângerii jucau peste obrazul lui Vasilisa și peste închisătoarele de metal ale bretelelor. Cuprins de un nespus de plăcută moleșeală, adusă de aburii coniacului, Caracudă sta gata să țipească, încercând să-și păstreze pe chip expresia de politicoasă atenție. Totuși, recunoașteți și dumneavoastră, la noi în Rusia, o țară firește din cele mai înapoiate, Revoluția a degenerat acum într-un fenomen social a idoma răscoalei lui Pugaciov. Ați văzut prea bine ce se petrece. În mai puțin de 2 ani am pierdut orice sprijin din partea legii, orice apărare a dreptului nostru de oameni și cetățeni. Englezii spun... Desigur, adică englezii, mormăi Caracudă, simțind că un perete moale începe să-l despartă de cel așezat în fotoliu. Pugaciov, referire la răscoala cazacilor ucrainieni din 1773 împotriva autocratismului țarist, condusă de Emelian Pugaciov, 1742-1775. Iar la noi, cum să mai poți vorbi de celebrul principiu casa mea, cetatea mea, când nu-ți garantează nimeni că pe propriul dumitale apartament închis cu 7 lacăte, o clică de bandiți, cum au fost cei care m-au vizitat astăzi, nu o să-ți ia nu numai averea, dar chiar și viața. Le venim noi de hac, cu semnalizarea și cu obloanele. Nu prea nimeri Caracudă, gata să adoarmă. Lăsați astea, Feodor Nicolaevici. Doar nu numai de semnalizare e vorba. Niciun fel de semnalizare nu poate opri acel proces de dezintegrare și descompunere care se petrece astăzi în sufletul oamenilor. Nu vă spărați, semnalizarea nu-i decât un amănunt. Dar dacă se va defecta, ce te faci atunci? O reparăm, răspunse fericit Caracudă. Bine, dar viața nu se poate aranja numai cu semnalizări, ori, spre exemplu, cu pistoale. Problema se pune cu totul altfel. Eu vorbesc în general, adică încerc să generalizez un caz particular. Vorba e că a dispărut respectul față de proprietatea privată. Ori dacă așa stau lucrurile, înseamnă că totul e pierdut. Înseamnă că ne-a sunat ceasul. Să știți că din fire sunt un democrat convins. Sunt și eu un om din popor. Tatăl meu a fost un simplu muncitor la căile ferate. Tot ce vedeți în jur, plus ceea ce mi-au furat astăzi excrocii ăia, le-am dobândit muncind numai cu mâinile astea ale mele. Și vă rog să mă credeți că n-am stat niciodată să apăr vechiul regim. Dimpotrivă, vă mărturisesc între 4 ochi că sunt un adept al Partidului Constituțional Democrat. Acum însă, când am văzut cu ochii mei ce întorsătură au luat evenimentele, vă jur că mi se naște în suflet o convingere lugubră că nu ne poate salva decât un singur lucru. De undeva din unduirea molatică ce îl învăluia pe Caracudă se auzi o șoaptă. Autocrația, da, domnule, cea mai aspră dictatură din câte se pot închipui, numai o autocrație. Mai ce-i mai turie gura, gândi potopit de plăcere, Caracudă-mi, da, autocrația e o chestie dată naibii. Ehe, făcu el ca prin vată. Ah, du, habeas corpus, ah, du, hai, du, bombonea glasul prin stratul de vată. Hai, du, degeaba gândesc ei că o asemenea stare de lucruri poate să dureze multă vreme. Hai, du, și strigă mulți ani trăiască. Nu, domnule, mulți ani nu va dura treaba aceasta și este cu totul ridicol să crezi că... Fortăreața Ivan Gorod îl întrerupse deodată pe Vasilisa, răposatul comandant, purtând pe cap o cușmă ofițerească. Mulți ani trăiască. Și Ardagan și Cars, confirmă Caracudă, învăluit în ceață. Mulți ani trăiască.
râsetul pricăjit, politicos al lui Vasilisa în depărtare. Mulți ani trăiască, cântară cu bucurie glasurile din capul lui Caracudă. 16. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, se înălțară spre boltă cei 9 bași din celebrul cor al lui Tolmașevski. Mulți ani trăiască, izbucniră cu glasuri de cristal discanții. Mulți, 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 risipindu-și glasurile de soprano, se înfipse ca o spirală corul sus în volta catedralei. Iotel bre! Iotel bre, Petliura în persoană! Iotel bre, Ivane! Taci, prostule! Petliura o și ajuns în piață. În balcon sute de capete se grămădeau unele peste altele, strivindu-se, spânzurând peste balustradă printre străvechile coloane zugrăvite cu frește negre. Răsucindu-se în vâltoare, împingându-se agitați, strivindu-se unii pe alții, veneau tot mai mulți înspre marginea balconului să arunce măcar o privire jos în hăul catedralei, dar sutele de capete dinaintea lor spânzurau aidoma unor mere gălbui în șir gros întreit. Prin hăul negru mii de capete tălăzuiau în valuri cuprinse de năduf, iar peste ele se legăna o încinsă învârtejire de abur și nădușeală, fum de tămâie, fire de funingine de la sutele de lumânări, pâclă urcând dinspre candelele prinse în lanțuri de argint. O draperie grea cenușiu-albastră luneca în scrâșne de inele, coborând peste ușile împărătești, dăltuite în urmă cu veacuri din metal șerpuit, forjat tot atât de sumbru și întunecos ca și întreaga catedrală Sfânta Sofia. Pletele de foc ale lumânărilor din policandre trozneau legănându-se, prelingându-și în sus fuioarele fumurii. N-aveau aer îndeajuns. Înaintea altarului domnea o strașnică înghesuială. Din ușile laterale care dădeau în naos, peste treptele de granit cu marginile tocite se rostogoleau odăjdii daurite, săltau în sus orarele. Din cutii rotunde de carton ieșeau la iveală potcapuri liliachii, de pe ziduri coborau legănându-se prapurii. Basul înfricoșător al protodiaconului Serebriacov urla de undeva din mijlocul mulțimii. Un veșmânt auriu, fără cap și fără mâini, se agită cocoșat peste cei adunați, apoi dispăru în mulțime și nu-i se mai văzu decât o mânecă vătuită a reverendei pe urma cealaltă. Fluturau batiste cadrilate și se pătureau în fâșii prelungi. Părinte Arcadii, leagă-te bre la obraz, afară e un ger de crapă pietrele, dă-mi voie să te ajut. Prapurii se înclinau în pragul ușilor ca niște drapele ale unei oștiri învinse, pluteau prin văzduh tainice slove de aur și chipurile cafenii ale sfinților. Ciucurii grei ai prapurilor măturau pardoseala. Dați-vă la o parte! Fraților, unde să mai mergem? Manca, ne calcă în picioare! Pe cine slăvește? O voce de bas în șoaptă. Republica Populară Ucraineană? Dracu să-i știe! Altă șoaptă. Lag să fie că broaște să adună! Ușurel, ușurel! Mulți ani trăiască, izbucni din nou corul, rostogolindu-se prin catedrală. Tolmașevski, gras și vânăt în obraz, își stinse lumânarea subțire de ceară și își vârâ diapazonul în buzunar. Corul, în haine cafenii cu găitane de aur, scuturând capetele bălaie parcă lipsite de păr ale micilor discanți, legănând beregatele și fălcile groase de armăsară ale bașilor, porni să curgă din balconul întunecos, lugubru. Năvălind în avalanșă printre coloane, îngroșându-și rândurile, mulțimea vui, strivită, clocoti în bulboană. Din ușile altarului răsăreau într-una stihare, capete legate peste urechi, figuri zăpăcite cu ochii larg deschiși, potcapuri mici violete de carton ca niște jucării. După ce și așeză peste broboada cadrilată din cap o mitră care își juca în lumini pietrele prețioase, părintele Arcadii, parohul catedralei, un om pirpiriu și slăbuț, pluti și el prin puhoi, dând mărunțel din picioare. Ochii părintelui erau pătrunși de deznădejde și îi tremurau într-una bărbuța rară căruntă. O să înconjoare biserica, grăbește Mitca. Mai încet, bre, ați căpiat? Le faceți popilor de petrecanie, ducă-se învârtindu-se. Oameni buni, moare copilul, nu mai pricep nimic. Dacă nu pricep, nici n-ai ce căta acirea. Fă bine și du-te frumușel acasă, că aici nu-i de matale. Portofelul, mi-au furat portofelul. Stai puțin, dacă ăștia sunt socialiști, ce rost mai au popii? Uită-te pe unde calci. Pentru un pol, popii ăștia i-ar sluji și necuratului liturghie. Să știi că acui de mers în piață și de dat buzna prin dughenile jidovești. Aici stai momentul. Eu nu vorovesc voroava matale. Au călcat o femeie, o femeie.
Ha, ha! Din spațiile strâmte dintre coloane, de sus, din balcon, de pe o treaptă pe alta, umăr la umăr, să nu te poți mișca, nici întoarce, puhoiul înainta rotindu-se în cercuri către ușă. Saltimbanci dintr-un secol neștiut, înveșmântați în cafeniu, cu picioare groase, treceau dansând și cântând din fluier peste vechile frește de pe ziduri. Mulțimea pe jumătate sufocată, amețită de fum și tămâie, de aburul miilor de răsuflări, înainta pe sub bolți în scrâșnet amarnic și învuiet. Din lăuntrul ei țâșneau mereu țipetele scurte de durere ale femeilor. Hoții de buzunare cu fulare negre la gât operau încordați, lunecându-și a nevoie mâinile savante, abile, prin bulgării lipicioși ai cărnurilor strivite, și erau peste pardoseală miile de picioare, mulțimea foșnea șopotind, Doamne Dumnezeule, Iisuse Hristoase, Maica Domnului, am făcut o prostie că am venit, ia te uită ce se petrece. Călcate ar să te calce, ticălosule. Oameni buni, ceasul, fraților, ceasul, îi de argint, abia ieri l-am cumpărat. Ți l-au liturgisit, cum s-ar zice. În ce limbă au făcut ăștia slujba, dragii mei, că n-am priceput? Între-a lui Dumnezeu, mătușă. Ori dat poroncă să nu mai hie voie pentru voroavă moscălească. Stați puțin, cum vine asta? Nici în limba ta, pravoslavnică, nu mai ai dreptul să vorbești? Cu carne cu tot s-or dus cerceii. O jumătate de ureche mi-au rupt. Cazaci, puneți mâna pe bolșevicul acela, îi șpion de-al bolșevicilor. Acilea nu vă mai merge ca în Rusia, domnișorule. Doamne, uite că poartă coz de cal. Îl vezi, Marusia, pe acela cu găitane? Mi se face rău. I s-a făcut rău la o femeie. La toți ni s-a făcut rău, coniță. La tot poporul îi e rău de nu mai poate. Ochiul, îmi scoateți ochiul, nu mai dați năvală. Ce ați nebunit păgânilor? Afar, afar, în Rusia, afar din Ucraina. Ivan Ivanovici, acum să fi fost aici niște unități de poliție. Îți aduce aminte altădată în zilele de sărbătoare? Pe Nicolae Sângerosul l-ați vrea. Las că știm prea bine cam ce gânduri vă umblă în cap. Vezi, domnule, de treaba dumitale, ți-am făcut ceva? Dumnezeule, să ajungem la ușă mai degrabă, să putem trage nițel aer în piept. Eu nu mai ajung, mor. Prin ușile din față, mulțimea se îmbulzea într-una și se năpustea afară, oamenii se răsuceau, se clătinau, își scăpau căciulile, suduiau, își făceau cruce. Prin ușile laterale, unde se și făcură țândări câteva geamuri groase, izbucni afară șirul de argint și de aur al preoților sufocați și puimaci, cu corul în urmele. Pete aurii plutiră prin vălmășagul negru, săltară potcapuri și mitre, prapurii vârâți oblic prin geamuri se ridicară și plutiră cu vârful în sus. Se lăsase un ger cumplit. Orașul se învăluise în fum. Prin curtea catedralei, bătătorită de mii de picioare, zăpada scârțâia fără încetare. Un abur străveziu se legăna prin aerul înghețat, suind spre înălțimi. Marele clopot al Sfintei Sofia vuia prelung în tur la cea mai înaltă, încercând să înnăbușe țipetele acelui clopot înspăimântător. Clopotele mici schelălăiau între-aiurea, luându-se la întrecere, ca și când s-ar fi urcat însuși satana în clopotniță, chiar diavolul în reverenda lui neagră, și jucându-se ar fi răscolit văzduhul. Prin despicăturile negre ale clopotniței cu mai multe caturi, care odinioară îi întâmpinase cu zvon de alarmă pe tătarii cei cu ochii mici și oblici, se vedea limpede cum își ies din fire și țipă într-una clopotele mărunte a idoma unor căței legați de lanț. Gerul trosnea fumegând, frigul săgeta prin inimi, îngheța răsuflarea, dar lumea se revărsa neagră prin toată curtea catedralei. Bătrânii cerșetori cu țestele descoperite, unele golașe ca niște dovlești copți, altele învelite în șomoiagele dese, roșcate, ale părului năcrăit, se și așezaseră turcește, neținând seama de mușcăturile gerului, de-a lungul potecii de piatră care ducea spre bolta străvechii clopotnițe și începuseră să încâne cu glasuri hodorogite. Copzarii orbi răscoleau inimile cu disperatul lor cântec despre judecata de apoi. Șepci roase, murdare, cu gura în sus, stăteau rânduite în fața lor. Ca niște frunze de toamnă cădeau în ele ruble mototolite și își fluturau marginile grivne, subțiri, soioase. Oh, că sfârșitul veacului e aproape, și marea judecată va să vină. Zvon tulbure, sinistru, creștea peste pământul cuprins de îngheț, pornea în scrâșnet din copzele galbene cu gâturi răsucite strâmbe. Fraților și surorilor, uitați-vă la mine, schilodul, ajutați-mă în numele Domnului cu ce vă lasă inima. Să dăm fuga în piață, Fetosei Petrovici, că o să fie prea târziu.
Ăștia mai fac o slujbă. Slujbă mare o să fie. Pentru victoria armatei revoluționare a poporului ucrainian. Cum vine asta? Păi, n-au ieșit victorioși? Las că o să mai fie și alte victorii. Om porni iar la luptă, încotro, asupra Moscovei. Care Moscova? Aia care este. Ba să vă puneți pofta în cui. Ce-ai zis? Mai spune bre odată. Flăcăi, ia n-auziți ce-o zis Aista. N-am spus nimic. Puneți mâna. Puneți mâna pe el, banditul. Fugi Marusea pe poarta cealaltă, că pe dincoace nu-i de trecut. Zice lumea că Petliura e în piață. Să-l vedem și noi cum arată. Zăludo, Petliura e în biserică. Zăludă ești tu. Zice lumea că-i călare pe un cal alb. Slavă lui Petliura! Slavă Republicii Populare Ucrainene! Don, don, don! Don, don, don! Tirli bang, bang! Don, bang, bang! Înnebuniseră clopotele. Dați pentru niște copii orfani, cetățeni creștini, oameni buni, dați orbului, schilodului. Onolog tuciuriu, cu un bazon de piele neagră prins de fundul pantalonilor, se târa aidoma unei răgace strivite, înfigându-și mâinile în zăpada bătătorită. Cerșetorii, schilozii, își arătau rănile de pe pulpele vinete, își scuturau capetele, prefăcându-se că sunt cuprinși de ticuri, paralizați, își dădeau ochii albi peste cap ca orbii. Chinuind sufletele, scrijelind inimile, amintind de mizerie, de minciună, de znădejde și de sălbăticia fără sfârșit a stepelor, scârțâiau ca niște roți neunse, gemeau și urlau prin mulțime blestematele copze. Întoarce-te, orfane, că în lumea rea te-o-i pierde. Babe cu părul vâlvoi, cu capetele tremurânde, își întindeau sprijinite în cârje mâinile osoase de pergament și schelălăiau cu îndârjire. Frumosule, să-ți dea bunul Dumnezeu sănătate. Cucoană, ai milă de o bătrână, de o biată orfană miloagă. Dragii mei, fraților, Dumnezeu să vă răsplătească. Cerșetoare cu talpa lată, prostălăi în bonete cu clape pentru urechi, țărani purtând negre cu ușme de miel, fete rumene, funcționari ieșiți la pensie, cu urmele prăfuite ale cocardelor pe chipie, femei în vârstă cu puntecul țuguiat, băiețandri iuți la picior, cazaci în mantale, cu cozi de cal ce le spânzurau peste căciulile cu fundul din postav colorat, albastru, roșu, verde, vișiniu, cu găitane, argintiu sau cu ciucuri de aur, ca cele de pe coșciuge. Toată această gloată se revărsa ca o apă neagră prin curtea catedralei, iar prin ușile ei date de perete ieșeau mereu alte și alte valuri. Coborând de pe trepte și reveni prinzând puteri și auriul șir de preoți își potrivi pasul, se învioră și din nou plutiră în ordine, în rânduri strânse, capete descoperite, încinse cu proboade cadrilate, mitre și potcapuri, coamele stufoase ale diaconilor, glugile monahilor, crucile ascuțite din vârful unor prăjini subțiri, date cu aur, prapurii înfățișându-l pe Hristos Mântuitorul și pe Maica Domnului cu micul Iisus în brațe, și în urma lor înaintară încet, prelingându-și ciucurii, toate celelalte steaguri bisericești, despicate, bătute cu aramă, roșii, aurii, scrise cu prelungi slove chirilice. Noi nici de cum un nor cenușiu cu pântecul gros, de șarpe, cel ce se revarsă peste oraș. Nu sunt nici de cum râuri cu apă tulbure, cele ce potopesc ulițele bătrâne, sunt oștile nenumărate ale lui Petliura, ce se îndreaptă către piața străvechii catedrale la paradă. Cea dintâi, fărâmând gerul în tunet de fanfară, izbind cu sclipitoarele talgere, tăind în două șuvoiul negru al mulțimii, păși înainte divizia albastră. În caftane albastre, purtând căciul de oaie cu vârfuri albastre date voinicește pe spate, trecură apoi trupele galițiene. În urma fanfarei, aplecate printre săbile scoase din teacă, plutiră două steaguri bicolore, iar în urma lor, strivind în cadență omătul de cleștar, înaintară vitejește șiruri de ostași îmbrăcați cu toții în uniforme trainice, deși din postav nemțesc. În urma celor din primul batalion veniră alții, tuciurii, în halate lungi, încinși în curele, cu lighenașe de oțel pe cap. Păduri de baionete cafenii se avântau neconteniți spre locul de paradă. Se izvodi apoi în șiruri dese, fără număr, regimentele cenușii ale pușcașilor secei. Veniră apoi alte regimente de haidamaci pedeștri, un batalion după altul și, jucând călări printre ele, înaintară comandanții. În zvon de aur zvârlit peste fluviul pestriț, marșuri vitejești chemau la victorie. În urma infanteriștilor, săltând ușor în șa, veniră în trap regimentele de cavaleriști. Sclipiră orbitor în ochii mulțimii cușmele moi, date pe ceafă, cu vârfurile lor verzi și roșii, cu ciucurii prelungi în fir de aur.
Lăncile agățate cu lanțuri de brațele cavaleriștilor săltau ca niște arce subțiri. Printre șirurile de călăreți băteau cu veselie tobele și se avântau, speriați de urletul fanfarei, armasarii gorniștilor și ai comandanților. Vesel și gras ca o minge, Bolbotun înainta în fruntea regimentului său, lăsându-și pradă gerului fruntea joasă și obrajii dolofani fericiți. Iapa cea roșcată privea chiorâș cu ochiul însângerat, morfolind zăbala și scăpând pe jos bulgări de spumă. Se ridica în două picioare, îl scutura pe ofițerul cel gras de 6 puduri. Sabia lui îngustă uruia pocnindu-l cu teaca și îndată colonelul atingea ușor cu pintenii trupul roșcat nervos. Căci comandanții sunt cu noi ca niște frați, cântau săltând în șa bravii haidamaci și le fluturau în bătaia vântului stegulețele colorate. Legănându-și drapelul galben-albastru, ciuruit de gloanțe, trecu în sunet de armonică și regimentul colonelului Cozâr Leșco, geloacheș, cu mustața ascuțită, suit pe un armăsar uriaș. Colonelul era posomorât și privea cu coada ochiului, lovind cu biciușca peste crupă calul. Avea de ce să fie supărat. Salvele oamenilor lui Naiturs, răbufnite într-o dimineață cețoasă pe șoseaua Brest-Litovsk, îl lipsiseră de cele mai bune plutoane, astfel că regimentul, care venise acum în drapul cailor, își rostogoli peste caldarâmul pieței rândurile mult rădite. În urma lui Cozâr, pătrându-se în piață vestitul regiment al cavaleriștilor de la Marea Neagră, încă neînfrânt de nimeni și care purta numele viteazului Hatman Mazepa. Numele celui care fusese cât pe ce să-i aducă pieirea împăratului Petru în lupta de la Poltava flutura înscris cu litere de aur peste mătasea albastră a drapelelor. Notă: e vorba de Mazepa, 1644-1709, hatman al cazacilor ucrainieni și vasal al țarului Petru I, și-a trădat stăpânul aliindu-se cu Carol al XII-lea, regele Suediei. A fost înfrânt de Petru cel Mare la Poltava în 1709. Închei nota redacției. Norii suri ai mulțimii de norod se prelungeau peste zidurile cafenii și galbene ale clădirilor, își rostogoleau valurile prelungi, săltând peste socluri și parapete. Zeci de copilandri curioși se cățărau pe stâlpii felinarelor, ședeau înghesuiți pe stinghiile porților, pe acoperișuri, fluierau și strigau fără încetare, ura, ura. Slavă, slavă, le ținea isonul lumea de pe trotuare. Chipuri turtite se grămădeau la ferestre și în ușile balcoanelor. Birjarii se cocoțau pe caprele trăsurilor și își fluturau biciuștile. V-ați chihăit până mai amucă-s niște bande. Văzutați cum arată bandele. Ura! Slavă! Slavă lui Petliura! Slavă lui tătuca al nostru! Ura! Mania, ia-că-te-l acolo, îi chiar Petliura, pe un cal sur, ci frumos îi, ca o floarii. Vezi-ți, madame, de treaba, ăsta-i colonelul. Oare, dar Petliura pe unde-i? Petliura e dus la palat, primește pe solii francezi veniți de la Odessa. Ce tot agrăiești, conașule, cari soli? Știi, Piotr Vasilievici, se zvonește că Petliura, în șoaptă, e la Paris, ce zici de asta? Văzură-ți bandele? 1.000.000 de soldați, nu alta. Dar care-i Petliura? Care-i domnișorilor Petliura aista? Măcar cu noi să-l vedem și noi. Coniță, să știți că Petliura se află în piață și primește defilarea. Da, de unde? Petliura e la Berlin, la președinte, în legătură cu încheierea alianței. La care președinte, bre? Ce tot umbli mata cu provocări dintre acestea? La președintele de la Berlin, în legătură cu Republica. L-ați văzut? L-ați văzut? Ce om divază! O trecut pe strada Râlschi într-o caretă cu 6 cai. Cum vine asta? Cred și ăștia în popi? Eu nu zic nici că cred, nici că nu cred. Am zis doar că o trecut într-o caretă. Încolo o treaba mneatale. Treaba e că popii fac astăzi slujbă. Cu popii e lucru mai trainic. Petliura, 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 Petliura. Roții grele se rostogoliră, uruind sinistru, duduiră aprig chesoanele. În urma celor 10 regimente de cavaleriști, se desfășură într-o șerpuire fără sfârșit artileria. Trecură mortiere groase cu boturi teșite lungi și subțiri tunuri de câmp. În vârful chesoanelor ședeau servanți veseli, bine hrăniți, victorioși, cei călări mergeau în deplină ordine și pace. Armăsarii înalți și voinici cu crupele late, precum și căluții luați cu japca de pe la țărani, mărunți, a idoma unor purici cu burta mare, înaintau încordându-și mușchii trăgând de harnașamente. Venea mai ușoară, în uruit de căruță goală, artileria de munte, iar tunurile ei mici săltau peste caldarâm, înconjurate și ele de călăreți. Ce
ci că nu sunt decât 15.000 de oameni. Ne-au mințit cu nerușinare. 15.000, banditul. Descompunere. Doamne, le pierzi și numărul. Încă o baterie. Încă una și încă. Mulțimea îl înghesuise pe Nicolca, ducându-l când într-o parte, când în alta. În cele din urmă, vârându-și nasul ascuțit de pasăre în gulerul ridicat al mantalei studențești, izbuti să ajungă la o nișă într-un zid de cărămidă, de unde nu-i mai făcu vânt nimeni. O muierușcă veselă cu pâslari în picioare, care se și instalase în nișa aceea, îi strigă râzând. Ținte de mine, conașule, că eu mă țin de cărămida aia asta, almintere o cădea amândoi. Mulțumesc, mormăi posomorât Nicolca din gulerul alb de promoracă. Am să mă țin de cârligul ăsta. Unde o hipetliura, doamne, să-l văd și eu la față, glăsuia muierușca cea bună de gură. Văleu că tare aș mai vrea să-l văd. Grăiește lumea că la soare te poți uita, dar la dânsul ba. Mormăi Nicolca în doi peri, învelit cu gulerul lui de miel. Așa este. Încă o baterie, ia te uită. Naiba să ia, acum înțeleg și eu. Adineauri, a zis cineva că l-a văzut trecând cu automobilul. Mătăluță, nu-l văzuși? Nu este aici, e la Vinița, răspunse Nicolca sec cu glas cavernos, mișcând degetele de la picioare înghețate bocnă. De ce naiba nu mă fi încălțat cu păslarii? E un cer de crapă pietrele. Iotel, aceala-i Petliura. Care-i Petliura, bre? E comandantul Vartei, tătă ziua. Petliura așa de amul la Belaia Țercov, de amu Belaia Țercov, ahi capitală. Dar aici, în oraș, oare nu vor veni? Vor veni și aici, când or crede de cuvință. Da. Zang, zang, zang. Răpăitul înfundat al tobelor răsuna într-una dinspre piața Sfânta Sofia, iar de-a lungul străzii porniseră acum, amenințând cu mitralierele și legănându-și turelele grele, 4 fioroase mașini blindate. Strașchevici însă, entuziastul cel rumen în obraz, nu se mai afla înăuntrul niciuneia dintre ele. Strașchevici sta la ora aceea trântit jos, neridicat de nimeni și nemai fiind rumen, ci galben ca o mânjită turtă de ceară și cu totul nemișcat, la Pecersk, în parcul Mariinski, chiar în spatele porții de intrare. O gaură mică îi se căsca lui Strașchevici în frunte, alta cu pete de sânge închegat pe margini în dosul urechii. Picioarele desculțe ale entuziastului ieșeau la iveală de sub zăpadă. Cu ochii sticloși, entuziastul privea drept în cer printre crengile goale desfrunzite ale arsarilor. În jur plutea o tăcere adâncă, în parc nu se afla țipenie de om, ba nici pe stradă nu se arăta nimeni. Muzica din preajma bătrânei catedrale Sfânta Sofia nu răzbătea nici ea până acolo, așa încât chipul entuziastului era cu totul liniștit. Uruind și despicând mulțimea, blindatele plutiră prin puhoiul ei neostoit înspre piață, unde profilându-se pe cer se înălța în scări Bogdan Hmelnitski, arătând cu buzduganul spre răsărit și miază noapte. Clopotul își mai rostogolea încă unda groasă peste colinele ninse și peste cotloanele orașului, încă mai bătea, încă mai bubuia toba din mijlocul furnicarului și se mai cățăra peste copitele negre ale monumentului puștimea înfrigurată de bucurie și emoție, când de-a lungul străzilor se și porniră să uruie și să-și sune lanțurile de la roți șiruri lungi de autocamioane. Urcate sus pe platforme, purtând lungi cojoace ucrainene de sub care le fluturau fotele țesute cu fir, veniră cârduri de fete cu coronițe din paie împletite pe frunți, veniră flăcăi cu șalvare albaștri vârâți în cizme pe sub poalele albe ale cojoacelor. Cântară cu toții în unison, cu glasuri firave. Chiar atunci, în ulicioara Râlschi răbufni o salvă. Cu numai câteva clipe înainte se răsuciră prin mulțime, în trâmbe de viforniță, țipetele muierilor. Cineva o luă la fugă urlând înfricoșat. Văleu, jale mare! Un alt glas țipa răgușit, înnecându-se. Îi știu, puneți mâna pe ei, îs ofițeri, am văzut de ună zi cu epoleții pe umăr. Câțiva flăcăi dintr-o companie a regimentului 10 al Radei, care și aștepta rândul să treacă și el prin piață, descălecară la iuțeală și se repeziră prin mulțime, încercând să apuce pe cineva de mâini. Femeile țipau într-una. Scotea câte un strigăt scurt, disperat, și capitanul Pleșco, pe care flăcăii puseseră mâna. Nu-s ofițer, nu-i adevărat, lăsați-mă, sunt funcționar de bancă. Puseră mâna și pe un altul de lângă el. Acela alb la față tăcea, răsucindu-se din tot corpul ca să scape din strânsoare. Apoi lumea se repezi prin ulicioară ca dintr-un sac prea plin, călcându-se unii pe alții în picioare. Lumea alerga înnebunită de groază. În urmă rămase un loc cu desăvârșire alb, doar cu o pată în mijloc, o căciulă azvârlită de cineva.
Prin ulicioară fulgeră scurt, un bubuit născu ecouri răsunătoare și capitanul Pleșco, cel care se lepădase de 3 ori până atunci, își plăti scump dorința de a veni la paradă. A căzut la pământ în dreptul grilajului vechii case parohiale a catedralei Sfânta Sofia, trântit pe spate, cu brațele în lături, iar celălalt, tăcutul, îi căzu peste picioare și capul îi se răsuci cu fruntea spre trotuar. Îndată izbucniră din colțul pieței talgerele, lumea se îmbulsi din nou și fanfara se auzi răzbubuind ca și până atunci. Zvâgni un glas victorios. Înainte marș! Și, un rând după altul, fluturându-și găitanele sclipitoare, se urni din loc și regimentul de cavalerie al Radei. Fără veste, zarea cenușie dintre cupole crăpă în două, iar prin negura tulbure se ivi pe neașteptate soarele. Îi era atât de uriaș chipul, cum nu-l mai văzuse nimeni nici când în Ucraina, și roșu cu desăvârșire, ca sângele curat. Dinspre globul care pătrunse în licăr trudnic prin mâzga norilor, se întinseră nete de până hăt departe fâșii de sânge închegat și de zemuială. Soarele vopsi cu sânge cupola cea mare a catedralei și atunci, peste întinderea pieței se așternu o umbră stranie, chipul lui Bogdan se văzu vinețiu, iar mulțimea învârtejită a norodului păru încă mai întunecată, mai deasă, cuprinsă și mai mult de zbucium. Se mai văzură atunci niște oameni cenușii încinși în curele, care suiră pe stâncă, săltară de acolo pe trepte și, lovind cu baionetele, încercară să dea jos inscripția înfiptă în granitul negru. Dar baionetele loviră în zadar, lunecând peste piatră. Bogdan își strunea cu furie armăsarul, încercând să scape de cei care se agățau de copitele negre ale vașnicului său armăsar. Chipul lui Bogdan, îndreptat chiar către globul însângerat al soarelui, era cuprins de mânie. Ca și până atunci, arăta cu buzduganul spre zări depărtate. Cam tot atunci, mai multe brațe săltară peste cupa înghețată lunecoasă a fântânii de lângă Bogdan, peste vuietul răscolit al mulțimii, o siluetă omenească. Omul acela purta o haină neagră îmblănită, iar căciula, neținând seama de ger, și-o scoase și nemișcat o ținea în mâini. Viața întreagă se mai frământa și viermuia ca un furnicar răscolit, dar clopotul catedralei Sfânta Sofia tăcuse, iar muzica se depărta răsfirându-se pe străzi cuprinse de geruială. La poalele fântânii se adunase o mulțime uriașă. Petca, Petca, cine e aici de-l săltară oamenii? Îmi pare că-i Petliura. Auziți? Petliura ține o cuvântare. De ce amăgești lumea bre? Aici e un orator simplu. Marusia e un orator. Îl vezi? Îl vezi? Vor să facă o declarație. Ori să citească Universalul. Să trăiască Ucraina slobodă. Omul, suit pe cupa fântânii, privi cu ochii înflăcărați în sus peste unduirea miilor de capete, înspre bolta pe care se întrezărea tot mai limpede discul soarelui, poleind cu aur sângeriu crucile Sfintei Sofia, apoi își înălță brațul și strigă cu voce slabă. Poporul să trăiască! Petliura, iotel pe Petliura! Cum o să hie Petliura? Ori ne sunteți draven la cap? Ce să caute Petliura sus pe fântână? Petliura e la Harkov. Petliura e la banchetul de la palat. Nu umblați cu vorbe, amu nu se țin bancheturi. Să trăiască poporul, repetă omul, și îndată o șuviță a părului auriu luminos îi săltă căzându-i pe frunte. Liniște! Glasul omului luminos prinse putere și acum se auzi limpede prin murmurul mulțimii și scârțitul zăpezii, prin vuiet și zbucium, prin tunetul îndepărtat al tobelor. L-ați văzut pe Petliura? Doamne, sigur că da, chiar adineauri. Vai, ce fericită sunteți! Și cum arată, cum arată? Poartă o mustață neagră și răsucită în sus ca Wilhelm și un coif pe cap. Uite-l că trece pe lângă noi, uite-l Maria Feodorovna, îl vedeți, îl vedeți? Nu îmblați cu provocări de-a estea, dumnealui îi comandantul pompierilor. Să știți, Coniță, că Petliura se află în Belgia. În Belgia? De ce a plecat acolo? Să stabilească alianța cu aliații. Vezi de treabă, coane, adineauri o trecut cu escorta încolo, înspre Duma. Și grăiește aceala? Jurământul. Va depune jurământul? Cum o să-l depună? Lui o să-i depună alții. Ba să știu că mor, în șoaptă, dar jurământ n-am să depun. Nici nu o să aveți nevoie. Cu femeile ăștia n-au de-a face. Cu jidanii or să aibă de-a face. Aici e lucru garantat. Și cu ofițerii. O să le scoată mațele la toți. Și la moșieri. Jos cu ei. Liniște.
Omul cel luminos, purtând în priviri un licăr de amară suferință și în același timp o hotărâre fermă, arăta spre soare. Auzit-ați cu toții, frații orășeni, tovarăși, cum ori cântat mai adineauri cazacii. Comandanții sunt cu noi ca niște frați. Cu noi sunt tăți. Omul se bătu cu căciula în pieptul de care sta agățată o imensă fundă purpurie. Cu noi! Căci ai noștri comandanți ori ieșit din sânul norodului și or să moară tot cu el, la oaltă. Cu noi ori degerat pe zăpadă să cucerească orașul și iată că l-or cucerit cu vitejie osebită, iar drapelul roșu se vântură acum peste cășile lui. Ura! Stai, cum adică te la drapelul roșu? Ce tot grăiește aista? Bai galben cu albastru. Doar bolșevicii îl are roșu. Liniște, trăiască! Breda grăiește tare stricat pe ucrainește. Tovarăși, astăzi aveți în față o nouă sarcină. Să ridicați și să întăriți o nouă și neatârnată republică pentru fericirea la toate elementele truditoare. Muncitori și plugari, că numai aiștea care or stropi cu sângele lor curat și cu sudoare țărâna aiasta a noastră au dreptul a o stăpâni. Așa e, slavă! Îl auzi, le zice tovarăși. Mari sunt minunile, Doamne! Liniște! De aceea, dragi cetățeni, să jurăm aici, în această măreață zi a victoriei poporului. Ochii celui care vorbea se luminară, își întindea brațele cu tot mai multă înflăcărare spre cerul plumburiu și tot mai puține cuvinte ucrainene îi rămâneau în apriga cuvântare. Să ne dăm cuvântul că nu ne-om depune armele până când drapelul roșu, simbol al libertății, nu va flutura peste întreaga lume truditoare. Ura, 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 inter... Vasca, gura, ce, ți-ai pierdut mințile? Șclur, ce-i cu dumneata? Taci din gură. Zău, Mihail Semionovici, nu mă pot stăpâni. Sculați voi oro... Favoriții negri, ala Oneghin, lunecară în gulerul lat de lutru și nu se mai zări de acolo decât licărul azvârlit către înflăcăratul motociclist pe care îl strivea mulțimea, licărul ochilor ciudat de asemănători cu ochii răposatului locotenent Șpolianski, căzut în noaptea de 14 decembrie. Mâna omului vârâtă într-o mănușă galbenă se întinse strângând cu putere brațul lui Șciur. Bine, bine, tac din gură, mormăi Șciur, urmărindu-l cu ochii larg deschiși pe omul cel luminos. Acesta, izbutind să se stăpânească pe el însuși, ca și pe cei din primele rânduri ale mulțimii, strigă acum cu glas răsunător. Să trăiască sovietele de deputați ai muncitorilor, plugarilor și cazacilor! Să trăiască! Deodată soarele se stinse și peste cupolele catedralei Sfânta Sofia se așternu umbra, chipul lui Bogdan se profilă limpede, chipul omului de asemenea. Se văzu de departe cum îi saltă șuvița aurie peste frunte. Ga, ga, vui mulțimea! Sovietele de deputați ai muncitorilor, țăranilor și ostașilor armatei roșii! Proletari din toate țările, uniți-vă! Cum? Cum? Ce spune? Slavă! În rândurile din spate, câteva glasuri bărbătești și unul subțire și cristalin începură să cânte. Când o fi să mor, ura! Izbucniră strigăte triumfătoare din altă parte. Pe urmă, altundeva se iscă o vâltoare. Puneți mâna pe el, țipă, cu glas bărbătesc răgușit în același timp plângăreț și pătruns de ură. Prindeți-l, aici e provocator, îi bolșevic, muscal, puneți mâna pe el, l-ați auzit ce grăiește? Două brațe se agitară în aer. Oratorul se azvârli într-o parte, apoi îi dispărură picioarele, puntecul și în cele din urmă capul, acoperindu-se iar cu căciula. Prindeți-l, strigă ținându-i sonul celuilalt un glas de tenor subțire. Aici e un orator fals, nu-l lăsați să fugă, fraților, prindeți-l, oameni buni. Ga, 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 stai, cine? Pe cine au pus mâna? Pe cine? Ba, n-au pus mâna pe nimeni. Cel cu glas subțire se repezi înainte spre fântână, agitându-și brațele în așa fel ca și când ar fi încercat să prindă un pește mare și lunecos. Dar tot atunci, Șciur cel zăpăcit, învârât într-o scurtă împlănită și cu o căciulă cu urechi pe cap, se învârti pe dinaintea lui urlând, prindeți-l, și deodată răgni cât îl ținu gura. Stați, fraților, că mi-a furat ceasul! O femeie călcată peste picior țipă cu glas înfricoșător. Cui i-a furat? Unde-i? Gata, oblojitule, crezi că-mi scapi? Cineva din spatele celui cu voce subțire îl prinse de haină și îl ținu în loc, iar din față o palmă lată și rece îi astupă dintr-o dată și gura și nasul cu o scatoalcă grea de vreo oca și jumătate. Up! Igni glasul subțire, se făcu alb ca varul și-și simți capul gol, lipsit de căciulă. În aceeași clipă îl arse cumplit o altă scatoalcă și cineva urlă de sus din ceruri. Uite-l, hoțul, pui de cățea, dă-i, dă-i!
Stați o leacă, se înălța glasul subțire. Nu dați brei în mine, nu sunt eu aceala. Nu sunt. Pe bolșevicul ăla să puneți mâna. O, răcni el cu putere. Văleu, Dumnezeule, Doamne, să fugim Marusia de aici. Ia te uită ce-i fac. Chiar în dreptul fântânii, printre cei ce se striveau unii pe alții, izbucni răsucindu-se o bulboană. Cineva, bătut curunt, urlă disperat, mulțimea fu zvârlită în lături, dar lucrul cel mai de seamă, oratorul pierise. Atât de miraculos pierise, cu adevărat ca prin farmec, de parcă ar fi intrat în pământ. Unul zbura afară din bulboană, dar nici de cum cel căutat. Se știa bine că falsul orator avusese o căciulă neagră, pe câtă vreme acesta se văzu că poartă o cușmă brumărie. Peste numai câteva minute, bulboana se potoli de la sine, ca și când nici nu s-ar fi iscat vreodată, căci sus, în cupa artezienei, fu suit un alt orator și din toate părțile se repezi îmbrăcând cu alte și alte straturi sâmburele central, o mulțime ce număra pe puțin 2000 de oameni. Într-o ulicioară albă, în dreptul unui grilaj de unde mulțimea se și îndepărtase urmând trupele care plecau de la paradă, Șciur, gata oricând să râdă, nu izbuti să se mai stăpânească și se trânti jos, așezându-se pe marginea trotuarului. Aoleu, nu mai pot, hohoti apucându-se de burtă. Râsul țâșnea din el în cascade și dinții străluciră albi. O să plesnesc de râs ca un câine. Rău l-au mai bătut, Doamne Iisuse. Nu mai sta aici ca la dumneata acasă, îi se adresă necunoscutul cu blană la guler, care îl însoțise până atunci și care semăna ca două picături de apă cu răpăsatul Șpolianski, celebrul locotenent și președinte al trioletului magnetic. Gata, am plecat, tresări Șciur și se ridică de pe trotuar. Mihail Semionovici, dă-mi o țigară, făcu cel de-al doilea însoțitor al lui Șciur, un om înalt, îmbrăcat cu un palton negru. Își dădu pe ceafă cușma brumăriei și o șuviță de păr auriu îi căzu peste sprâncene. Răsufla greu și pufnea pe nări, de parcă i-ar fi fost grozav de cald pe gerul care se lăsase din nou. Cum e, ți-au dat de furcă?" îl întrebă cu blândețe necunoscutul. Își desfăcu poala hainei și, dând la iveală un mic port-țigaret de aur, îi oferi blondului o țigară nemțească fără cotor. Blondul o aprinse de la un chibrit, făcându-și mâinile pavăză și numai după ce suflă fumul afară, făcu ușurat. Uf, uf! Cei trei porniră în grabă, cotiră pe o stradă lăturalnică și îndată pieriră din vedere. Pe o altă stradelă veniră din piață două siluete în mantale studențești. Unul din cei doi tineri era mititel de statură, vânjos, îmbrăcat cu grijă și purtând în picioare o pereche de galoși scânteiători. Cel de-al doilea, înalt, spătos, își muta picioarele ca pe un compas, făcând pași de câte un stânjen. Amândoi își ridicaseră gulerele până la marginea șepcilor, iar cel înalt până și gura și-o acoperise cu un fular cadrilat, ceea ce nu era deloc de mirare, căci gerul înțepa al naibii. Cele două siluete își întoarseră capetele ca la comandă, aruncară câte o privire spre cadavrul capitanului Pleșco și spre celălalt căzut pe spate, cu genunchii rășchirați peste zăpadă, apoi, fără să scoată o vorbă, merseră mai înainte. Câteva minute mai târziu, când cei doi studenți cotiră din ulicioara Râlski, ieșind în strada Jitomirskaya, cel mai înalt dintre ei se întoarse către cel scund și îi spuse cu o voce hârâită de tenor: "Ai văzut? Ce zici, stimabile?" Scundul nu-i răspunse nimic, dar tresări din tot corpul și gemu îndată în așa fel de parcă l-ar fi apucat brusc o durere de măsele. "N-am să uit asta câte zile o mai avea," spune lunganul înaintând cu pași mari. "Am să țin minte cât o trăi." Scundul îl urmă în tăcere. "Slavă Domnului, m-au învățat minte. O, de-ar fi să dau ochii cândva cu canalii aceea, cu hatmanul." De sub fular se auzi un hărâit fioros. "Să știi că am să-l..." Lunganul slobozi o înjurătură cumplită, dar nu și-o sfârși. Cei doi ieșiră în Balșaia Jitamirskaya și calea le fu tăiată de o procesiune care se îndrepta spre orașul vechi, unde se înălța un foieșor de foc. De fapt, drumul într-acolo ar fi fost drept și neted, dar pe Vladimirskaya încă se mai îmbulzea cavaleria ce nu apucase să plece de la paradă, astfel că procesiunea făcuse și ea un ocol ca și toți ceilalți. O deschidea un stol întreg de băiețandri. Alergau, săltau într-un picior, mergând cu spatele înainte și fluierau asurzitor. În urma lor se împleticea prin mijlocul străzii bătătorite de mulțime un om cu ochii rătăcindu-i de amărăciune și spaimă, îmbrăcat cu o scurtă sfâșiată și desfăcută la piept și în capul gol. Obrazul îi era însângerat și din ochi îi curgeau lacrimi.
Își tot căsca gura largă și țipa cu un glas subțire, dar cu totul răgușit, amestecând cuvinte rusești și ucrainene. De-a volna, n-aveți dreptul, sunt un vestit poet ucrainian. Numele meu îi Gorbolaz. Am publicat o antologie a poeziei ucrainene. Am să mă plâng președintelui Radei și ministerului. Asta e o hortănie, nu alta. Băteți-l, ticălosul, tâlharul, țipa lumea de pe trotuare. Eu am încercat să pun mâna pe el, urla disperat cât îl ținea gura omul însângerat, răsucindu-se în toate părțile. Am încercat să pun mâna pe un bolșevic provocator. Cei, răsuna de-a lungul trotuarelor. Cei cu ăsta? Un atentat asupra lui Petliura. Nemaipomenit. A tras bestia în tătucul nostru. Cum bre, păi, aici e ucrainean al nostru. Bai o canalie să dea, mormăi o voce de bas. S-a apucat să fure portofele. Fiu, fluierau cu dispreț pe țandri. Au prins pe un bolșevic provocător. Ar trebui să-l împuște pe loc, nemernicul. În urma omului umplut de sânge se târa o mulțime agitată, fluturară găitane aurii peste o căciulă militară și se legănară țevile a două carabine. Un flăcău încins cu un brâu colorat mergea legănându-se alături de omul însângerat și în răstimpuri, mai ales când acela se pornea să țipe mai tare, îl lovea ca un automat cu pumnul peste ceafă. Atunci bietul arestat, care voise să prindă ceea ce nu poate fi prins, amuțea pentru o clipă și începea să plângă în hohote cu glas neauzit. Cei doi studenți lăsară procesiunea să treacă. După ce lumea se depărtă, cel înalt îl prinse pe cel scund de braț și șopti la ureche, grăbit și răutăcios. Bine-i face, să știi că mă simt mai ușurat, îți spun, caracudă, una și bună, bravo bolșevicilor, pe onoarea mea, bravo! Asta zic și eu treaba, ai văzut cu ce iscusință i-au făcut cuvânt oratorului. Și au un curaj, îmi plac, pentru că sunt curajos, mama lor, eu, astăzi și mâine. Scundul spuse încet, dacă nu trag acum o dușcă, pot să mă duc să mă spânzur. Grozavă idee, aprobă cu vioiciune lunganul. Ai ceva prin buzunare? Am 200. Am și eu 150. Să intrăm la Tamarca, să luăm o butelcuță. La Tamarca e închis. Las-o să ne deschidă. Cei doi cotiră pe Vladimirskaya și ajunseră la o clădire cu etaj, de zidul căreia sta agățată o firmă, băcănie, iar alături alta, crama la castelul Tamarei. Strecurându-se pe scări în jos, cei doi bătură încet la ușa dublă cu geamuri întunecate. 17. Scopul de mult visat, la care Nicolca gândise mai ales în ultimele 3 zile, când evenimentele se abătuseră ca niște bolovani asupra familiei sale, scopul legat de ultimele și enigmaticele cuvinte ale celui ce se prăbușise cândva pe zăpadă, acest scop fu în sfârșit atins. Dar până atunci, chiar în dimineața aceea, înainte de paradă, Nicolca a trebuit să alerge multe ore în șir prin oraș, încercând pe puțin de 9 adrese. În câteva rânduri fu gata să-și piardă curajul și să se dea bătut. Apoi din nou își recăpăta forțele și în cele din urmă ieși victorios. La marginea orașului, pe uricioara Litovskaya, într-o căsuță pricăjită, îl găsi pe unul care făcuse parte din secția a doua a družinei și află de la el adresa și numele întreg al lui Nai. Preț de 2 ceasuri, luptă cu furtunoasele valuri ale norodului, tot încercând într-una să traverseze piața Sfânta Sofia. Nu izbuti să o facă și nimeni altul n-ar fi fost în stare. Văzând aceasta, a mai pierdut o jumătate de oră, înghețat bognă, încercând să scape din clește și să revină la punctul de plecare de lângă zidurile mănăstirii Mihailovski. Pe urmă făcu un ocol mare ca să iasă prin Costiolnaia, în jos către Creștiatic, iar de acolo prin uricioarele dosnice ale orașului de jos să ajungă la Malo-Provalnaia. Nu izbuti nici de data aceasta. Pe Costiolnaia, ca și pretutindeni în altă parte, armata înainta ca un șarpe enorm către locul de defilare. Atunci Nicolca făcu un ocol și mai mare și în cele din urmă se pomeni singurel tocmai sus pe colina lui Vladimir. Fugi în mare grabă peste terase, dintr-o alee într-alta, înaintând neobosit printre zidurile albe ale zăpezii. În goana lui se abătea și prin luminișuri, unde omătul fusese măturat de crivăț. De pe treptele teraselor se zărea așternută peste colinele din față, într-un ocean de zăpadă, marea grădină imperială, iar și mai departe, în stânga, dincolo de Niprul cel cărunt și plin de semeție în veșmintele lui scânteietoare, se pierdea în zare câmpia fără de hotar a Cernigovului, dormindu-și în tihnă somnul de iarnă. Domnea o profundă pace și liniște, dar Nicolca nu mai voia să știe ce-i liniștea. Luptând cu nămeții, urca o terasă după alta și doar din când în când își dădea seama uimit că pe alocuri zăpada e bătătorită de pași omenești, ceea ce arăta că și iarna își mai face câte cineva drum peste colină. Coborând după aceea pe o cărare șerpuită, răsuflă ușurat și după ce se convinse că pe Creștiatic nu se mai află armată,
Se avântă din nou către locul cu pricina, în căutarea căruia abia pornise, Maloprovalnaia 21. Astfel suna adresa pe care în sfârșit o găsise. Cu toate că n-a stat să-și o noteze, îi rămăsese adânc întipărită în minte. Se simțea intimidat și cuprins de îngrijorare. Pe cine să întreb? Doar nu cunosc pe nimeni. Sună la ușa unei cășcioare aflate pe cea dintâi treaptă a unei grădini în terase. Un timp nu-i răspunse nimeni. Abia într-un târziu răsunară niște pași târșâiți și ușa legată cu lănțișorul se întredeschise. Apăru un chip de femeie împodobit cu un pensne și întrebă cu severitate din întunericul vestibulului: "Ce dorești dumneata? Aș vrea să vă întreb, aici locuiește familia Nighthurst?" Chipul femeii deveni cu totul posomorât și neprietenos, iar prin sticlele ochelarilor îi fulgeră un sclipăt rece. "Nu, aici nu stă niciun fel de Nighthurst," spuse cu o voce joasă. Nicolca roșii se zăpăci, rămase întristat. "Nu este acesta apartamentul 5? "Ăsta e," răspunse bănuitoare, cu jumătate gură femeia, "dar ce treabă ai dumneata?" "Mi s-a spus că familia Turs locuiește aici." Chipul se aplecă înainte. Femeia își a zvârli iute privirea în dreapta și în stânga, încercând să vadă. Nu cumva se mai află cineva în spatele lui Nicolca. Nicolca desluși prin semi-întuneric bărbia plină, durdulie. "Și de ce te interesează, mă rog?" Nicolca scăpă un oftat, pe urmă, aruncând și el o privire peste umăr, spuse încet: "În legătură cu Felix Felixovici, o știre." Chipul luă brusc o altă înfățișare. Femeia clipi din ochi și întrebă: "Cine ești dumneata?" "Un student." "Așteaptă o clipă." Ușa se trânti și zgomotul pașilor se stinse. După câteva clipe, dincolo de ușă răsuna un tropăit sonor de tocuri, apoi ușa se deschise larg, îngăduindu-i lui Nicolca să intre. În vestibul pătrundea lumina din salonul de alături și Nicolca zăria acolo o margine de fotoliu moale și pufoasă, pe urmă o văzu și pe cucoană cu pensâneul. Tânărul își scoase șapca și îndată zări o altă cucoană, scundă și uscățivă, cu un chip care mai păstra încă urmele frumuseții de altă dată. Câteva din trăsăturile acestuia, greu de spus care anume, îl făcură totuși să-și dea seama, poate după forma tâmplelor, poate după culoarea părului, că se află în fața mamei lui Nai și faptul îl înspăimântă cu adevărat. Oare cum va putea să-i spună cele ce știa? Femeia îl pironi cu o privire tăioasă a ochilor mari și strălucitori, iar Nicolca se zăpăci și mai tare. Lângă el se mai afla o femeie, pare să foarte tânără. Semăna și ea cu Nai. Spune-mi odată," rosti mama cu glas poruncitor. Nicolca își învârti în mâini chipiul, își ridică ochii la cea dinaintea lui și încăima: "Să vedeți, eu..." Femeia cea uscățivă îl fulgeră cu o privire întunecată și, după cum i se păru plină de ură, pe urmă slobozi un țipăt scurt și atât de răsunător, încât în spatele lui Nicolca zângăniră geamurile de la ușă. "Felix e mort!" Își strânse pumnii și îi agită pe dinaintea lui Nicolca, țipă din nou: "L-au ucis, auzi, Irina, l-au ucis pe Felix!" Nicolca simți că amețește de spaimă și gândi deznădăjduit: "Doamne Dumnezeule, doar nu i-am spus nimic." Cea grasă cu ochelari trânti grăbită ușa în urma lui Nicolca, apoi veni în fugă spre mama lui Nai, o cuprinse de umeri și vorbi repede în șoaptă: "Maria Franțevna, scumpa mea, liniștește-te." Se aplică spre Nicolca și îl întrebă: "Poate că nu e adevărat. Doamne, spune, de ce taci? Oare să fie chiar așa?" Nicolca nu izbuti să-i răspundă. Doar privi cu disperare înainte și văzu din nou marginea pufoasă a fotoliului. "Mai încet, Maria Franțevna, scumpa mea, mai încet!" băigui Grăsana. "Pentru Dumnezeu, se aude. Așa a vrut Dumnezeu." Mama lui Nai se lăsă pe spate și strigă: "De 4 ani îl aștept. De 4 ani îl aștept mereu." Îndată cea tânără fugi de lângă Nicolca și își prinse mama în brațe. Nicolca ar fi trebuit să o ajute și el, dar în clipa următoare, cu totul pe neașteptate, izbucni într-un plâns cu hohote și nu se mai putu opri. Storurile au coborât peste ferestre, salonul e cufundat în penumbră și plutește în jur un iz grețos de medicamente. În cele din urmă tăcerea o întrerupse cea tânără, sora lui Nai. Reveni de la fereastră și se apropie de Nicolca. Acesta se ridică din fotoliu și din nou își învârti în mâini chipiul de care, în acele împrejurări nefericite, nu se mai putea despărți deloc. Tânăra își potrivi mașinal o șuviță din părul său negru lăsată în jos, își strâmbă gura și întrebă: "În ce împrejurări a murit?" "A murit," răspunse Nicolca cu cel mai frumos glas al său, "a murit ca un erou, ca un adevărat erou." Apoi continuă plângând: "I-a alungat mai întâi pe toți iuncherii, chiar în ultimul moment, iar el a rămas pe loc să le acopere retragerea. Cât pe ce să fiu împușcat și eu împreună cu dânsul."
Ne-a surprins pe amândoi o rafală de mitralieră. Povestind, Nicolca plânse fără să se poată opri. Rămăsesem numai noi doi și el a strigat la mine să plec și m-a certat și a tras și el cu mitraliera. Ne înconjurase din toate părțile cavaleria pentru că am fost trimiși să cădem ca niște șoareci în cursă. Ne înconjuraseră chiar din toate părțile. Poate că a fost rănit. Nu, răspunse cu fermitate Nicolca și se șterse la ochi, la nas și la gură cu batistă murdară. Nu, a fost ucis. Am căutat și eu să-mi dau seama. Un glonte l-a nimerit în cap, iar un altul mai jos, în piept. Se întunecase și mai mult. Din odaia de alături nu se mai auzea niciun zgomot, căci Maria Franțevna se liniștise. Iar în salon șușoteau strânși unul lângă altul toți trei, Irina, sora lui Nai, Lidia Pavlovna, femeia cea grasă, care, după cum află Nicolca, era proprietăreasa casei, precum și Nicolca însuși. Nu am bani la mine, spuse el în șoaptă, dar dacă e nevoie, trag o fugă până acasă și după aceea putem să mergem. Bani am să vă dau eu, hârâi glasul Lidiei Pavlovna. Asta nu contează, numai să puteți face treaba acolo. Tu, Irina, să nu-i spui mamei tale nimic despre ceea ce am plănuit. Pe cuvânt, dacă știu cum să rezolvăm toate astea. O să ne ducem amândoi acolo, spuse Irina tot în șoaptă, și până la urmă o să izbutim. Dumneata să-i spui mamei că l-au dus la cazarmă și că ne trebuie o aprobare ca să-l luăm de acolo. Da, da, e bine, e bine. Femeia cea grasă porni cu pași mărunți spre odaia de alături și îndată îi se auzi de acolo glasul care încerca să fie cât mai convingător. Maria Franțevna, stai culcată pentru numele lui Dumnezeu. Dânsi au să plece chiar acum și au să afle totul. Iuncherul spune că o să-l caute la cazarmă. L-o fi trândit acolo pe vreo laviță, se auzi glasul cel atât de răsunător pe care Nicolca îl simți și acum pătruns de o adâncă ură. Vai de mine, Maria Franțevna, e depus la capelă, la capelă. Poate că mai zace și acum la răscruce și îl sfâșie câinii. Vai, Maria Franțevna, cum poți să spui așa ceva? Stai liniștită, te rog din suflet. Mama de 3 zile încoace parcă și-a ieșit din minți, spuse în șoaptă sora lui Nai, și din nou își a zvârlit de pe frunte șuvița neascultătoare. Privi undeva departe în spatele lui Nicolca, dar, de fapt, acum nimic nu mai are importanță. Plec și eu cu ei, se auzi din odaia vecină. Sora lui Nai tresări și îndată fugi dincolo. Mamă, mamă, n-ai să te duci, n-ai să te duci, domnul Juncker refuză să intervină dacă ai să vii și tu. Aceea pot să-l aresteze, culcă-te, te implor, culcă-te. Ah, Irina, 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 se auzi de dincolo, mi l-au omorât pe Felix, iar tu... Cum a fost cu putință? Tu, Irina, ce să mă fac, Irina, acum, când mi l-a ucis? L-a ucis. Zace acolo pe zăpadă, îți dai seama? Răsunară din nou suspine, scârții patul și se auzi iar glasul proprietăresei. Maria Franțevna, draga mea, trebuie să fii tare, să fii tare. Ah, Doamne, Doamne, făcu cea tânără și revenind fugi grăbită prin salon. Nicolca pătruns de groază și deznădejde gândit tulburat. Dar dacă nu-l vom găsi, ce ne facem? Nicolca se opri în dreptul ușii acelei înfricoșătoare, unde cu tot gerul de afară se simțea un miros greu, aducător de spaimă, și spuse: Poate că ar fi mai bine să rămâi aici. Acolo miroase urât și ar putea să-ți vină rău. Irina se uita la tăblia cea verde coșcovlită, pe urmă la însoțitorul său și răspunse scurt: Ba, nu merg și eu cu dumneata. Nicolca trase de canatul greu al ușii. Intrară. Mai întâi se pomeniră pe întuneric. Pe urmă, de o parte și de alta, se perindară șiruri nesfârșite de cuiere goale. Sus, în tavan, licărea tulbure un bec electric. Nicolca o privi îngrijorat pe cea de lângă el, dar o văzu că se ține bine, merge înainte alături de el, doar chipul i s-a albit ușor și iată acum că se încuruntă. În așa fel se încuruntă încât din nou îi amintește de Nai Turs. Totuși nu-i decât o asemănare înșelătoare, căci Nai avusese un chip, pe drept cuvânt, turnat din fier, un chip simplu și bărbătesc. Pe câtă vreme aceasta e o adevărată frumusețe, dar nu pare a fi rusoaică, ci ai zice că e o străină, o ființă minunată, uimitoare. Mirosul de care se temuse Nicolca plutea peste tot. Mirosea pardoseala, miroseau zidurile, miroseau cuierele de lemn. Duhoarea era atât de înfiorătoare încât părea că poate fi văzută cu ochi. Părea că zidurile sunt lipicioase, cuierele lucesc de un soare, că pardoseala ieșia unsuroasă, iar aerul dens și grețos mirosind la mortăciune. De fapt, te obișnuiești cu el foarte repede, nici nu-l mai simți, totuși e mai bine să nu-i dai prea multă atenție, nici să nu te gândești la el. Mai ales să nu te gândești. Altminteri, ajungi să-ți dai seama mult prea curând ce înseamnă să-ți fie greață. Undeva la capătul unui coridor trecu grăbit un student cu un palton pe el și pieri din vedere. Dincolo de șirul cuierelor, în stânga, o ușă se deschise scârțâind și în pragul ei se ivi un om încălțat în cizme. Nicolca se uită la dânsul,
apoi își mută privirea în altă parte să nu-i mai vadă haina. Era tot atât de unsuroasă ca și cuierele, până și pe mâini părea că e dat cu unsoare. Pe cine căutați?" întrebă omul cu asprime în glas. Am venit să aflăm ceva," spuse Nicolca. Am vrea să stăm de vorbă cu administratorul. Căutăm pe cineva care a fost omorât. Cred că aici îl putem găsi. Pe cine anume?" întrebă omul privindu-l pe sub sprâncene. Le-au împușcat pe stradă în urmă cu 3 zile. Aha, care va să zică ori Junker, ori ofițer. E drept că ne-a mai picat și câte unul din haidamaci. El ce era?" Nicolca se temu să spună că n-ai turs, fusese ofițer, astfel că răspunse cam în 2 peri. Păi da, l-au omorât și pe el. A fost ofițer mobilizat de Hatman, numele său e Night Tours, spuse Irina și veni mai aproape. De semne că omului îi păsa prea puțin ce anume a fost în viața lui Night Tours. O privi chiorâș pe Irina și îi răspunse tușind și scuipând pe jos. Nu știu zău ce-i de făcut. Serviciul s-a terminat și toată lumea au plecat acasă. Nu au mai rămas nici ăilalți paznici. E greu de căutat, tare greu, că toate cadavrele le-au dus la depozitele de la subsol, e greu, tare greu. Irina își deschise poșeta, scoase de acolo o bancnotă și o întinse paznicului. Nicolca își feri privirea, bănuind că paznicul, om cinstit, va protesta. Dar paznicul n-a protestat. Mulțumim, domnișoară," spuse înviorat. De găsi l-om găsi, numai că trebuie să luați autorizație. Dacă profesorul vă dă voie, puteți lua orice cadavru." Cum putem ajunge la profesor?" întrebă Nicolca. Dumnealui e aici, numai că e tare ocupat. Știu și eu, să vă anunț oare? Da, te rog foarte mult. Anunță-ne chiar acum," se rugă Nicolca. Am să-l recunosc imediat pe cel ucis." De anunțat se poate anunța, de ce nu făcu paznicul și se urni din loc. Urcară apoi câteva trepte și porniră de-a lungul unui coridor unde mirosul deveni și mai înfiorător. Un timp merseră înainte, pe urmă cotiră. Aici mirosul își pierdu din tărie, iar în jur se făcu mai multă lumină, pentru că în partea aceea a clădirii acoperișul era de sticlă. Ușile din dreapta și din stânga erau vopsite în alb. Paznicul se opri lângă una din ele, bătu ușor, pe urmă își scoase căciula și intră înăuntru. În coridor era liniște și prin acoperiș se cernea lumină. În depărtare se adunau prin colțuri umbrele înserării. Paznicul reveni și spuse, poftim, vă rog. Nicolca intră, iar în urma lui veni și Irina, Nai. Nicolca își scoase șapca și desluși mai întâi petele negre ale câtorva storuri unsuroase, legănându-se la ferestrele unei încăperi uriașe, apoi un snop de lumină tăioasă, sinistră, căzând peste o masă, iar în lumina aceea o barbă neagră, un chip ascetic cu riduri profunde și un nas coroiat. Pe urmă privirea îi se duse înfiorată de-a lungul pereților. În penumbră licăreau nesfârșite șiruri de dulapuri, în ele păreau să se întrezărească tot soiul de arătări monstruoase, întunecate și galbene, a iduma unor chipuri chinezești aducătoare de fiori. Mai zări de departe un om înalt care purta un șorț de preot păgân, din piele neagră și niște mănuși negre și ele. Omul sta plecat peste o masă de-a lungul căreia mai multe microscoape se înșiruiseră ca niște tunuri, zvârlind în lumina becului cu abajur verde, prelungi licări aurii și scântei mici și albe din jocul oglinzilor. Ce doriți dumneavoastră?" întrebă profesorul. Chipul de ascet și barbișonul negru îl făcură pe Nicol ca să-și dea seama că cel de la birou e profesorul, iar celălalt preotul păgân nu-i pe semne decât un ajutor al său. Nicolca își drese glasul, stând și acum cu ochii ațintiți la snopul tăios care pornea dintr-o lampă sclipitoare, straniu, curbată, precum și la celelalte câte se mai aflau acolo. La degetele îngălbenite de tutun ale profesorului, la obiectul urâcios și înfricoșător care se afla dinaintea lui, un gât omenesc și o bărbie înfățișând sumedenie de artere și fire de mușchi, de care atârnau 10 de foarfeci și cărlige strălucitoare. Sunteți rudele lui?" întrebă profesorul. Avea o voce surdă care se potrivea întru totul cu chipul său de martir și cu barba cea neagră. Își înălță privirea și se uită cu ochii mijiți la Irina Nai, la paltonul ei de blană și la șoșonii mici pe care îi purta. Sunt sora lui," spuse Irina, încercând să nu se uite la ceea ce se afla înaintea profesorului. Acum îți dai seama și dumneata, Serghei Vasilievici, vorbi profesorul, cât de greu ne vine. Și nu este primul caz. Ba se prea poate să nu fie la noi. N-au fost transportate atâtea cadavre și la spitalul muncitoresc? Cred că da, răspunse omul cel înalt și aruncă pe masă un bisturiu sclipitor. Feodor, strigă profesorul. Nu, dumneata nu trebuie, n-ai voie să te duci acolo. Mă duc numai eu, făcu Nicolca. Acolo vă vine rău, domnișoară, întări și paznicul. Puteți aștepta Acilea, adăugă. Nicolca îl luă deoparte, îi mai dădu 2 hârtiuțe și îl rugă să-i aducă domnișoarei un taburet curat. Pufăind cu mahorca lui puturoasă ce împrăștia scântei,
Paznicul scoase taburetul dintr-un cotlon, unde se mai afla o lampă verde cu picior și mai multe schelete omenești. Nu cumva îi fi medicinist, domnișorule? Să știi că mediciniștii se obișnuiesc repede și, deschizând o ușă înaltă, răsuci un comutator. Sus, în tavanul de sticlă, se aprinse un glob electric. Plutea și aici o duhoare grea. De-a lungul pereților se înșirau mai multe mese de zinc. Erau goale, iar dintr-un colț se auzea apa picurând într-o chiuvetă. Pașii celor doi făcură să răsune pardoseala de piatră. Amețit de mirosul înțepenit aici pentru vecie, Nicolca merse înainte căutând să nu-l ia în seamă. Împreună cu paznicul trecu printr-o altă ușă, ajungând într-un coridor cu totul întunecos, unde însoțitorul său aprinse un bec mai mic. Mai făcu pe urmă doar câțiva pași și se opri. Trase cu putere de un zăvor, deschise o ușă metalică și din nou mânui un întrerupător. Peste Nicolca se abătu un val de aer rece. În colțurile încăperii cu pereți negri se înălțau uriașe cutii cilindrice, pline vârf cu bucăți și petece de carne omenească, fâșii de piele, degete și frânturi de oase zdrobite. Nicolca își întoarse capul, înghițindu-și saliva, iar paznicul îi spuse: "Trage-l pe nas, domnișorule." Nicolca închise ochii și inspiră cu putere izul usturător al amoniacului din sticlă. Ca prin vis, desluși apoi, stând cu ochii mijiți, licărul ce pâlpâi în luleaua lui Feodor și simți o înviorătoare mireasmă de mahorcă. Feodor zăbovi un timp, tot răsucind cheia în ușa de sârma liftului, o deschise în sfârșit și trecu împreună cu Nicolca pe platforma mișcătoare. Trase de un mâner și, scârțâind în răstimpuri, platforma se duse în jos. De acolo urcă o boare înghețată. Platforma se opri. Intrară într-un imens depozit. Nicolca a văzut tulbure, ceea ce nu mai văzuse nicicând. Unele peste altele, ca niște lemne stivuite, zăceau trupuri omenești goale, răspândind cu toată unduirea amoniacului un miros insuportabil, sufocant. Picioarele înțepenite sau moi ca ceara își rășchirau tălpile, capetele femeilor atârnau cu părul despletit, încurcat, iar sânile erau zdrobiți, sfâșiați, plini de vânătăi. "Acum eu le-o întoarce, iar dumneata cată de-l ochește," spuse paznicul aplecându-se. Apucă de picior un cadavru de femeie și acesta un suros lunecă îndată cu zgomot pe dușumea. Moartea îi se păru lui Nicolca de o frumusețe fioroasă, ca o diavoliță, dar cu o piele năclăită, lipicioasă, ochii îi erau deschiși și căutau țintă la Feodor. Nicolca își luă cu greu privirea de la cicatricea care îi încingea trupul ca o panglică roșie. Amețise și venea rău numai la gândul că vor trebui să desfacă tot mormanul acela cleios de trupuri lipite unele de altele. "Ba, nu-i nevoie, stai," îi spuse deodată cu voce slabă lui Feodor și vărâ în buzunar sticla cu amoniacul. "Uite-l polo, l-am găsit. E deasupra, îl vezi?" Feodor porni îndată într-acolo, ținându-și echilibrul ca să nu alunece pe dușumea. Veni la stivă, îl prinse pe Nai Turs de cap și trase de el cu putere. Peste pântecul lui Nai zăcea trântită o femeie slabă, lată în șolduri. La ceafă îi lucea în păr ca o frântură de geam un pieptene mic pe care uitaseră să îl ia. Mânuind cadavrele, Feodor puse la iuțeală mâna pe pieptene și îl azvârli în buzunarul șorțului, apoi îl apucă pe Naiturs de subțiori. Lunecând din stivă, capul acestuia se bălăbăni, se lăsă pe spate, bărbia ascuțită îi săltă în sus, iar unul din brațe îi căzu spre dușumea. Feodor nu-l azvârli pe Nai cum o azvârlise pe femeia de dinaintea lui, ci ținându-l cu grijă de subțiori, îi îndoi trupul fără vlagă, astfel că picioarele îi lunecară pe dușumea, apoi îl întoarse cu fața spre Nicolca și zise: "Vezi, domnișorule, aici sta o fi, să nu facem care cumva vreo greșeală." Nicolca îl privi pe Nai drept în ochi. Ochii sticloși, larg deschiși, ai lui Nai îl priviră fără nicio expresie. Obrazul stâng îi era atins de mucegai, iar pe piept și pe pântece îi se lățeau niște pete mari întunecoase, de bună seamă pete de sânge. "El e," spuse tânărul. Ținându-l într-una de subțiori, Feodor îl urcă pe Nai pe platforma liftului și îl așeză la picioarele lui Nicolca. Mortul rămase cu brațele desfăcute și din nou își săltă bărbia. Feodor urcă și el, trase de mâner și platforma porni în sus. În aceeași noapte totul fu rânduit la capelă așa cum voise Nicolca. Se simțea împăcat în sinea sa, deși continua să fie abătut și grav. În bisericuța cea pustie și mohorâtă de lângă sala de disecție coborâse parcă mai multă lumină. Într-un colț, coșciugul unui necunoscut fu acoperit cu capacul și mortul acela străin, greoi și urât, fioros la vedere, nu-i mai tulbură liniștea lui Nai. Însuși Nai, în sicriul său, păru mai fericit și mai vesel. Nai, cel spălat de paznici mulțumiți acum și bun de gură,
N-ai cel curat, purtând un veston fără epoleți, n-ai, având pe frunte o coroniță cu 3 lumânări, dar mai ales pe sub cămașă o panglică pestriță lungă de un arșin a crucii Sfântul Gheorghe, așezată de mâna lui Nicolca peste pieptul său rece și împietrit. Bătrâna lui mamă își întoarse capul tremurător de la cele 3 lumânări, se uită la Nicolca și îi spuse: băiatul meu, îți mulțumesc. Vorbele ei îl făcură pe Nicolca să plângă din nou și să iasă din capelă afară pe zăpadă. În jur, peste curtea din preajma sării de disecție, peste covorul de ninsoare, coborâse noaptea. Licăreau în cruce stelele și plutea în tării alba cale lactee. 18. Turbin intră în agonie în ziua de 22 decembrie. Ziua aceea fu albă, tulbure, pătrunsă de licărul apropiatei sărbători a Crăciunului. Licărul acela se vădi mai ales în strălucirea parchetului din salon, ceruit prin efortul comun al Aniutei, al lui Nicolca și al lui Lariosic, care apucaseră să-l lustruiască numai cu o zi înainte. Venirea Crăciunului se făcu simțită și prin sclipătul candelelor curățite de mâna Aniutei și, în sfârșit, pluti în jur și o suavă mireasmă de cetină, iar fulguirea ei verde lumină întreg colțul încăperii de lângă Valentin cel multicolor, uitat parese pentru vecie peste clapele descoperite ale pianului. Pe sora mea, către amiază, Elena ieși din odăița lui Turbin, venind tăcută cu pașii nesiguri în sufragerie, unde o așteptau amuțiți Caracudă, Mâșlaevski și Lariosic. Nu mișca niciunul, căci le era teamă să o privească în față. Elena intră în dormitor, iar în urma ei draperia a căzut din nou și faldurile ei grele împietriră. Mâșlaevski se smulse din nemișcare. Asta e, spuse într-o șoaptă răgușită. Comandantul le-a organizat bine pe toate, numai cu Alioșca a cam greșit-o. Caracudă și Lariosic rămaseră tăcuți. Lariosic clipi des din ochi și umbre violetei s-așternură peste obraj. Ei, drace, adăugă Mâșlaevski. Se ridică de pe scaun, merse cu pas legănat către ușă, acolo se opri nehotărât, se întoarse și le făcu celorlalți semn înspre odăița Elenei. Uite cei fraților, mai aveți și voi grijă, să nu care cumva... Mai stătu câteva clipe lăsându-se când pe un picior, când pe altul, pe urmă intră în bibliotecă și pașii nu îi se mai auziră. După un timp, glasul îi răsună tocmai din cămăruța lui Nicolca, însoțit de niște sunete prelungi și stranii. Plânge Nicol, șopti deznădăjduit Lariosic. Oftă, se duse în vârful picioarelor către ușa Elenei, se aplecă spre broasca ușii, dar nu desluși nimic. Atunci își întoarse privirea spre Caracudă și începu să-i facă semne, să-l tot întrebe, mutește ceva de neînțeles. Caracudă veni și el la ușă, se codi o clipă, totuși ciocăni de câteva ori cu unghia și spuse cu glas scăzut: Elena Vasilievna, mă auziți, Elena Vasilievna? Vai, nu vă fie teamă, răzbi înnăbușit glasul Elenei de după ușă, să nu intrați aici. Caracudă se dădu brusc înapoi de la ușă și odată cu el Lariosic. Reveniră la locurile lor, pe scaunele de lângă soba de sardam și tăcură mâlc. Nici turbinii și nici cei care erau legați de ei prin legături strânse, prin legături de sânge, nu aveau de fapt ce să caute în odaia lui Alexei. Mai ales că și în lipsa lor prezența a 3 bărbați care intraseră acolo cu puțin timp înainte, făcuse odăița cu totul neîncăpătoare. Unul din ei era ursul cel bine cunoscut cu ochelarii de aur, altul, un tânăr zvelt, bine ras, aducând mai mult a ofițer de gardă decât a medic. Cel de-al treilea nu era altcineva decât bătrânul profesor al lui Alexei. Încă din ziua de 16 decembrie, când venise la ei pentru prima oară, maestria de care dădea dovadă îi dezvăluise lui și întregii familii a turbinilor vești din cele mai proaste. Intuise totul încă de pe atunci și le spusese că Turbin e bolnav de tifos exantematic. Din ziua aceea, rana de la brațul lui Alexei păru să treacă pe un plan secundar. Acum, tot profesorul fusese acela care, ieșind doar cu un ceas mai devreme în salon împreună cu Elena și încercând să-i răspundă la întrebarea stăruitoare, întrebare ce păru să-i pornească nu numai din gură, ci și din ochii uscați de pe buzele crăpate și din șuvițele în dezordine ale părului, își optise posomorât că nu mai e decât puțină speranță, pentru ca privind-o în ochi, cu ochii unui om care, datorită unei experiențe atât de îndelungate, nutrește compasiune pentru toată lumea, să adauge: foarte puțină speranță. Înțeleseră prea bine cu toții și odată cu ei Elena, că prin aceasta voise de fapt să le spună că nu mai este niciun fel de speranță, că Alexei e pe moarte. Curând după aceea, Elena intră în dormitorul fratelui său și rămase acolo multă vreme în picioare privindu-i chipul. Abia atunci înțelesese ce înseamnă să nu mai fie nicio speranță.
Chiar neavând o maestrie deosebită ca aceea a bunului și bătrânului profesor, oricine ar fi putut să-și dea seama că, într-adevăr, doctorul Alexei Turbin e pe moarte. Zăcea cuprins încă de fierbințeală, acum de o fierbințeală nesigură, nestatornică, gata să se stingă cu totul. Pe chip începură să-i se întrevadă când și când niște culori stranii, ca de ceară, nasul i se schimbase și el, subțiindu-se, și un aer de disperare părea să-i învăluie chipul întreg, pornind mai ales de la creasta nasului Agvilin, acum ieșită mult în afară. Elena își simți picioarele înghețate și, stând astfel în aer înnecăcios, cu iz de puroi și camfor al dormitorului, o neguroasă durere îi sfâșie inima. Făcu un efort cumplit să-și vină în fire. Pieptul lui Turbin parcă îl strivise un bolovan. Răsufla cu un șuier subțire, trăgând printre dinții încleștați șuvoiul cleios al aerului care aproape nu mai izbutea să-i pătrundă în plămâni. Nu-și mai revenise de multă vreme în simțiri. Nu mai vedea și nu mai înțelegea nimic din cele ce se petreceau în jurul său. Elena, stând mereu nemișcată, îl privea lung. Profesorul o prinse ușor de braț și șopti: "Du-te, Elena Vasilievna, vom face totul singuri." Elena se supuse și plecă numai decât. Dar profesorul nu mai făcu nimic. Își scoase halatul, se șterse pe mâini cu niște cocoloașe de vată umezită și mai cercetă odată chipul lui Turbin. Umbre vineții i se și așternuseră acestuia peste cutele nasului și ale gurii. "Nu mai e într-adevăr nicio speranță," spuse foarte încet profesorul la urechea celui tânăr. "Te rog, doctore Brodovici, să rămâi lângă el." "Camfor?" întrebă Brodovici în șoaptă. Da. Câte o seringă?" Nu." Profesorul privi pe fereastră, o clipă rămase gânditor. "Nu. Câte 3 grame deodată și mai des." Se gândi iar și adause: "În caz extrem, te rog să-mi telefonezi la clinică." Aceste cuvinte profesorul le șopti cu multă precauție, ca nu cumva Turbin să le înregistreze chiar prin vălul negurii și al febrei. "Dacă nu se va întâmpla nimic, voi reveni aici îndată după curs." În ziua de 24 decembrie din an în an, de când își puteau turbinii aduce aminte, candelele se aprindeau în casa lor la ora amurgului, iar mai târziu seara prindeau să strălucească în salon o puzderie de luminițe tremurătoare de-a lungul crengilor înfoiate, verzi de brad. Acum însă rana cea vicleană, pricinuită de glonte, precum și hârâiala tifosului, amestecară și dădură totul peste cap, iuțiră însuși ritmul vieții din casa turbinilor și astfel odată cu aceasta și ivirea luminii din candelă. Elena închise ușa care da spre sufragerie, veni să ia o cutie de chibrituri de pe noptieră, pe urmă se urcă pe un scaun și aprinse o flăcăruie în candela grea, prinsă în 4 lanțuri înaintea unei icoane vechi îmbrăcată în metal. Când flacăra crescu pâlpâind, coronița din fruntea oacheșa Maicii Domnului se făcu de aur, iar ochii din icoană căpătară și ei o lumină blândă. Chipul a plecat ușor într-o parte, o privi lung pe Elena. Prin cele 2 pătrate ale ferestrelor pătrundea albă, mută, lumina zilei de decembrie, însă dincolo, în colțul odăii, luminița tremurată înfăptuise de pe acum seara ajunului. Elena coborâ de pe scaun, își dădu jos broboada de pe umeri și se lăsă în genunchi. Împinse deoparte colțul covorului, făcându-și loc pe parchetul lucios și împlini în tăcere cea dintâi mătanie. Prin sufragerie trecu Mâșlaevski, iar în urma lui Nicolca. Ploapele îi erau lăsate în jos alburii, fuseseră amândoi în odaia lui Turbin. Revenind în sufragerie, Nicolca le spuse celorlalți: "Moare!" Și trase aer în piept. "Uite ce e!" vorbi Mâșlaevski. "Eu cred că ar trebui să chemăm un preot. Ce zici, Nicol? Cum așa? Să rămână nespovedit?" "Trebuie să vorbim cu Elena," a făcut Nicolca cu un aer speriat. "Trebuie să știe și ea." "Dar dacă și ei îi se face rău?" "Ce-a spus doctorul?" întrebă Caracudă. "Ce să spună?" "Acum nu mai e nimic de spus," hârâi Mâșlaevski. Se mai sfătuiră multă vreme în șoaptă și doar din când în când se auzea cum oftează palid cu ochii încețoșați la Riosic. După un timp se mai duseră odată la doctorul Brodovici. Acesta a ieșit pentru câteva clipe în vestibul, își aprinse o țigară și le spuse în șoaptă că Turbin e în agonie, că preotul firește poate fi chemat și că lui personal acest lucru îi este indiferent, pentru că bolnavul zace și așa în nesimțire și faptul nu-i poate dăuna cu nimic. Ultima spovedanie. Tot discutară între ei în șoaptă, dar deocamdată nu se hotărâră să cheme preotul. Cât despre Elena, încercară să-i bată în ușă, dar ea le răspunse cu o voce surdă de dincolo: "Plecați, am să vin mai târziu." Astfel că plecară cu toții. Îngenunchiată, privind pe sub sprâncene coronița azimțată de pe chipul măsliniu cu ochi luminoși, înălțându-și spre el brațele, Elena vorbea în șoaptă:
Prea multă durere ne trimis dintr-o dată, măicuța noastră. Doar într-un singur an să ne destram căminul, pentru ce? Ne-ai luat-o pe mama, nu-l mai am nici pe soțul meu și îmi dau seama că n-am să-l mai văd niciodată, iar astăzi vii să ni-l iei și pe fratele cel mare. Pentru ce? Cum vom rămâne numai eu cu Nicol? Privește ce se întâmplă peste tot, privește, măicuța noastră, oare nu te vei îndura de noi? Poate că suntem niște oameni răi, totuși de ce ne pedepsește atât de crunt? Mai bătu o mătanie, își atinse cu lăcomie fruntea de dușumea, se închină și, înălțându-și din nou brațele, se rugă. Doar în tine-i speranța, fecioară prea curată, în tine, înduplecă-l pe fiul tău, înduplecă-l pe Domnul Dumnezeu să facă o minune. Elena se ruga cu patimă, bâlbâindu-se în răstimpuri, dar șoapta era neîntreruptă, se revărsa fără stabilă. Tot mai des se prosterna sora turbinilor peste parchetul rece, aruncându-și apoi peste cap șuvițele părului care, scăpând din pieptene, îi cădeau pe frunte. Ziua pieri din pătratele ferestrelor, șoimul cel alb nu se mai văzu nici el, la ora 3 se prelinse cu pași neauziți gavota acea săltăreață. Apoi tot atât de neauzit veni acela către care, prin ruga fecioarei cu chip măsliniu, își înălțase strigătul Elena. Se ivi lângă mormântul cu lespedea prăvălită, înviat din morți, blând la chip, desculț. Inima Elenei păru că nu-i mai încape în piept. Pete roșii îi se iviră în obraj, ochii îi se încărcară de lumină, îi se umplură de un plâns usturător, fără lacrimi. Se lipi cu fruntea și obrazul de lemnul parchetului, înălțându-și sufletul întreg spre lumina candelei și nu mai simți asprimea scândurilor peste care căzuse. Flăcăruia străluci mai vie. Chipul tăiat de marginea coroniței prinse viață, iar ochii celei din icoană îi ceru Elenei mereu alte și alte vorbe de rugă. O liniște de plină plutea dincolo de ferestre și uși, amurgul cobora cu repeziciune și deodată se ivi din nou ca o vedenie. Lumina de sticla cerului, ciudate movile de nisip roșiatic, o pădurice de măslin rămuroși și ca o boare rece prin inimă întunericul și liniștea de veacuri a unei uriașe catedrale. Fecioară bună, murmura cu buze fierbinți Elena, înduplecă-l, iată-l aici, ți-e ușor s-o faci, îndură-te de noi, fie-ți milă. Iată că au venit zilele tale, sărbătoarea ta. Alexei va face mult bine dacă se va însănătoși și mă voi ruga și de tine să-mi ierți păcatele. Fie ca Serghei să nu se mai întoarcă niciodată. Dacă mi l-ai luat, ia-mi-l de tot, dar pe ce stălat nu mi-l o sândi la moarte. Din trecut ne apasă pe toți sângele unor făpturi omenești, dar asupra lui să nu vii cu o sândă, iată-l pe el, iată-l aici. Flăcăruia din candelă se sparse în raze prelungi, iar una din ele se duse departe până la ochii Elenei. Și atunci, prinzând licăr de nebunie, ochii îi deslușiră limpede că acolo sus pe tăblia icoanei, chipul împodobit cu cunună de aur, își dezlipește buzele și îi se aprinde în priviri o lumină atât de stranie și nemai văzută, încât inima Elenei fu sfâșiată de teamă și de o îmbătătoare bucurie. Lăsându-se peste dușumea, rămase multă vreme astfel în nemișcare. Prin toate odăile zburătăci ca un vânt uscat în neliniștea, iar prin sufragerie cineva merse din nou în vârful picioarelor. Altcineva a început să zgârie la ușă și îndată răsună o șoaptă grăbită. Elena! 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 Elena, ștergându-și cu dosul palmei fruntea rece, lunecoasă, își dădu pe spate șuvița rebelă, pe urmă se ridică, privind înainte cu ochii albi ca o sălbatică, și fără a se mai uita spre colțul cel sclipitor al odăii, porni spre ușă, simțind cum mi se îmbracă inima într-o aspră platoșă de oțel. Fără a-i mai aștepta învoirea, ușa se dădu de perete și în pragul ei apăru Nicol, încadrat în legănarea draperiilor. Ochii îi se holbară îngroziți spre Elena și păru că se sufocă. Elena, știi, nu te teme, nu te teme, du-te acolo, mi se pare că... Doctorul Alexei Turbin, cu trupul ca de ceară, a idoma unei lumânări frânte, vânzolită de niște mâini pline de nădușeală, zăcea zvârlindu-și peste plapumă mâinile osoase, cu unghiile mari netăiate și săltându-și spre tavan bărbia aspră și ascuțită. Trupul îi se topise cu totul într-o sudoare cleioasă, doar pieptul mai zvântat, unsuros, îi se înălța spasmodic, zărindu-i se prin tăietura cămășii. Pe urmă își lăsă capul în jos, își propti bărbia în piept, își descleștă dinții îngălbeniți și întredeschise ploapele. În pupile îi se mai legănau ca un văl sfâșiat dogoarea și negura, dar printre marginile lui întunecate și zdrențuite se zări lumină. Cu glas foarte slab, subțire și hăit spuse: A trecut criza, Brodovici, ce zici, am să trăiesc? Da, da, da. Caracudă ridicase lampa cu mâna ce-i tremura mărunt,
Lumina gălbuie se abătu peste patul lăsat în jos, iar printre cearșafurile mototolite lunecară umbre albastre. Medicul cel tânăr strânse cu degetele nesigure un mușchi slăbit nevolnic și îi vârâ în braț lui Turbin acul mic al seringii. Pe frunte îi răsăriseră mărunte broboane de sudoare. Se tulburase și își simțea sufletul scuduit. 19. Petura. Doar 47 de zile îi fu dat să petreacă între fruntarile orașului. Peste căminul turbinilor trecu în zbor asprul ianuarie al anului 1919, cel îmbrăcat în zale de gheață și în mantii de zăpadă viscolită, apoi sosi februarie și iscă la rândul grele, biciuitoare vifornițe. La 2 februarie, prin locuința turbinilor, se văzu trecând o siluetă neagră cu o tichiuță de mătase neagră și ea peste țeasta bărbierită. Era însuși Turbin cel înviat din morți. Chipul îi se schimbase mult. În colțurile gurii se săpaseră, se vede pentru totdeauna două cute adânci. Pielea îi era ca de ceară, ochii se înconjuraseră de umbre cafenii, îi rămaseră pentru totdeauna posomorâți, lipsiți de lumina caldă a surâsului. Intrând în salon, Turbin se duse, ca și în urmă cu 47 de zile, la fereastră și trase cu urechea. Și tot ca în ziua aceea, când dincolo de geamuri scânteiau în zare zeci de luminițe, zăpada, un decor de operă, se auziră și acum în depărtare înfundate lovituri de tun. Încruntându-se amarnic, Turbin se lăsă cu toată greutatea trupului peste bastonul de care se sprijinea și privi lung în stradă. Își dădea seama că zilele se făcuseră ca prin farmec mai lungi și era mai multă lumină, cu toate că dincolo de geamuri viscolul mai rostogolea încă și acum milioane de fulgi albi. Sub tichia de mătase, gândurile îi se desfășurau acum limpezi, severe, lipsite de bucurie. Capul îi se părea a fi aidoma unei cutii goale, aparținând altcuiva, iar gândurile acelea veniră parcă și ele din afară, ba chiar într-o ordine pe care și-o alcătuiseră fără voia lui. Turbin se bucură de singurătatea lui de lângă fereastră și mai stătu multă vreme privind astfel afară în stradă. Petura! Se va întâmpla chiar în noaptea aceasta. Petura nu va mai fi. Dar a fost el oare vreodată? Sau tot ce s-a petrecut în oraș n-a fost decât un vis? Nu se știe. N-ai cum să o afli. Lariosic e un tip foarte simpatic. Nu ne incomodează, dimpotrivă ne este de ajutor. Trebuie să-i mulțumesc pentru felul în care m-a îngrijit. Dar Șervinski, dracu să-l știe. Mare bucluc și cu femeile astea. De bună seamă, Elena o să se încurce cu dumnealui, asta e fără doar și poate. Ce-o fi găsit la el? Poate doar vocea. Are într-adevăr o voce de toată frumusețea, totuși vocea poți să-i o asculți și fără să te gândești neapărat la căsătorie. De fapt, asta n-are importanță. Dar ce anume este astăzi mai important? A, da, tot Șervinski spusese mai adineauri că aceea poartă stele roșii la căciuli. De bună seamă va fi prăpăd pe străzile orașului, nici vorbă. Așadar, chiar în noaptea asta, convoaiele pe semne au și pornit. Totuși am să mă duc, ziua, și am să-i duc pachetul. Pling, pune mâna pe el. Sunt un ucigaș. Ba nu, l-am împușcat în luptă dreaptă. Poate doar l-am rănit. Ia cu cine o fi locuind oare în căsuța aceea? Unde i-o fi soțul? Cling, dar Malâșev, pe unde o mai fi și el? Parcă a intrat în pământ. Dar Maxim, Alexandru I, gândurile îi lunecau în voie până când le întrerupse zbârnăitul soneriei. În casă nu mai rămăsese decât Aniuta. Toți ceilalți plecaseră în oraș să-și rezolve treburile înainte de a cădea întunericul. Aniuta, dacă e un pacient, să-l primești. Bine, Alexei Vasilievici. Cineva urcă scara în urma Aniutei, își scoase în vestibul paltonul din blană de capră și trecu în salon. Poftește dincoace, îi spuse Turbin. Din fotoliu se ridică un tânăr slăbuț și galben la față, îmbrăcat cu o hăinuță cenușie. Ochii îi erau tulburi, privirea încordată. Turbin, care își pusese între timp un halat alb, se dădu la o parte, făcându-i loc să intre în cabinet. Stai jos, rogute, cu ce-ți pot fi de folos? Sunt bolnav de sifilis, spuse cu o voce răgușită nou venitul și posomorându-se îl privi pe Turbin drept în ochi. Ai urmat până acum vreun tratament? M-am tratat într-adevăr, însă prost și la întâmplare. Nu m-a ajutat tratamentul decât prea puțin. Cine te-a îndrumat la mine? Părintele Alexandru, parohul Bisericii Sfântul Nicolae cel Bun, poftim? Zic, părintele Alexandru m-a trimis. Cum adică vă cunoașteți? M-am spovedit sfinției sale și vorbele pe care mi le-a spus mi-au ușurat sufletul, glăsui noul venit cu ochii spre cer. De fapt, nici nu trebuia să mă tratez. Așa am crezut o vreme. Ar fi trebuit să îndur fără a cârti pedeapsa pe care mi-a trimis-o Dumnezeu pentru păcatul de care m-am făcut vinovat,
dar părintele mi-a deslușit că nu judec bine și atunci am ascultat povața. Turbin cercetă cu multă atenție pupilele pacientului, apoi, înainte de toate, începu să-i controleze reflexele. Dar posesorul blănii de capră se dovedi să aibă niște pupile din cele mai normale, doar că îi se vântura prin ele o mohărâtă tristețe. Uite ce spuse Turbin, lăsând deoparte ciocănelele. Pe semne că ești un om religios. Într-adevăr, mă gândesc zi și noapte la Dumnezeu și mă rog lui. El este singura mea liniște și alinare. Foarte bine făcut, Turbin, privindu-l țintă în ochi. Am pentru asta cel mai profund respect. Totuși, te sfătuiesc ca în timpul tratamentului să nu te mai gândești cu atâta stăruință la Dumnezeu. Trebuie să știi că asta începe să se cam asemene cu o idee fixă. Ori, în situația dumitale, faptul e cu totul dăunător. Dumneata ai nevoie de aer, de mișcare și de foarte mult somn. Noaptea stau și mă rog. Nu, cu asta nu mai pot fi de acord. Va trebui să reduci și timpul afectat rugăciunii. Asta te obosește, ori dumitale îți trebuie odihnă. Bolnavul își coborî privirea supus. Sta dezbrăcat în fața lui Turbin, lăsându-se cercetat cu deamănuntul. Cocaina ai prizat? Printre celelalte vicii și ticăloșii la care m-am dedat, se afla și aceasta, dar m-am lăsat. Naiba-l știe, dar dacă o fi vreun escroc, poate că se preface. Să nu dispară cumva hainele de blană din vestibul. Cu coada ciocănelului, Turbin desenă pe pieptul bolnavului un semn de întrebare. Semnul se albi, apoi se făcu roșu. Să nu-ți mai bați capul cu probleme religioase și, în general, caută să nu te gândești prea mult la lucruri neplăcute. Poți să te îmbraci. De mâine începem tratamentul cu mercur, iar peste o săptămână îți voi face prima injecție. Bine, domnule doctor. Cocaina ți-e interzisă. Vinul la fel, ca și femeile. De femei și otrăvuri m-am lecuit de mult, spuse bolnavul, încheiindu-și cămașa. M-am lecuit și de oamenii care nu mi-au vrut binele. Geniul rău al vieții mele, vestitorul lui Anticrist, a plecat și el spre orașul unde stăpânește diavolul. Băiete, nu mai vorbi în halul ăsta, gemu Turbin. Așa poți să ajungi direct la spitalul de nebuni. La ce fel de anticrist te referi? La vestitorul său, Mihai Semionovici Șpolianski, om cu ochi de șarpe și favoriți cum e smoala. A plecat în împărăția lui Anticrist la Moscova pentru a da semnalul și a aduce în orașul nostru hoardele de îngeri ai întunericului într-o pedeapsa celor ce locuiesc aici. Așa precum au pierit odinioară Sodoma și Gomora. Bolșevicilor le zici îngeri ai întunericului? În ceea ce-i privește sunt și eu de acord cu dumneata, totuși așa nu se poate. O să-ți mai dau și niște brom, să bei câte 3 linguri pe zi. Să știți că e încă tânăr, dar e mai ticălos decât 10 diavoli bătrâni la un loc. Pe femei le îndeamnă la desfru, pe tineri la viciu, iar din depărtări au și început să se audă trâmbițând oștile păcatului. Răsare peste câmpii chipul satanei care vine în urma lui. Chipul lui Troțchi? Da, acesta este numele pe care și l-a pus acum. Adevăratul lui nume este în limba ebraică Abaddon, iar în grecește Apolonion, ceea ce înseamnă nimicitorul. Uite, îți spun în mod foarte serios că dacă nu te lași de chestiile astea, nu vezi că ai și început să ai un fel de manie? Nu, domnule doctor, să știți că sunt normal. Cu cât se onorează, domnule doctor, sfânta dumneavoastră trudă? Of, de ce fi folosind într-una cuvântul sfânt? Nu văd nicio sfințenie în munca mea. Iar pentru tratament primesc același onorariu ca și toți ceilalți. Dacă ești hotărât să te tratezi la mine, am să te rog să-mi lași un acont. Prea bine. Hăinuța cenușie fu desfăcută din nou. Poate că stai prost cu banii, mormăi Turbin, privind pantalonii roșii în genunchi ai pacientului. Nu, ăsta nu e un escroc, dar de scrântit se poate scrânti foarte curând. Ba nu, domnule doctor, bani se mai pot găsi. Am vrut să spun adineauri că prin munca dumneavoastră alinați suferințele oamenilor. Asta e drept. Ba uneori chiar cu foarte multă eficiență. Bromul te rog să-l iei la ore fixe. Și totuși, stimate domnule doctor, să știți că de plină alinare a suferințelor noastre nu vom găsi decât numai acolo. Bolnavul, cu un chip transfigurat, arătă în sus, către tavanul alb al odăii. Acum însă ne stau în față încercări prin care încă nu ne-a fost dat să trecem. Și ele vor veni mai curând decât ne așteptăm. Bine, să-mi fie cu iertare. Am suferit destule și până acum. Să nu vorbiți așa, domnule doctor, vai, să nu vorbiți așa, murmură bolnavul trăgându-și pe umeri în vestibul blana lui de capră, că scris este cel de-al treilea înger și-a vărsat cupa în izvoarele apelor și apele s-au făcut sânge. Parcă am mai auzit asta undeva. Ba da, se vede că o fi stat de vorbă cu preotul pe săturate, chiar că s-au potrivit amândoi de minune. Te rog, stăruitor, să nu mai citești atâta din Apocalips. Îți mai spun o dată că îți face rău și acum, la revedere, te aștept mâine la ora 6.
Aniuta condul pe dumnealui. Te rog să nu mă refuzi. Doresc mult ca cea care mi-a salvat viața să păstreze din partea mea măcar o mică amintire. Este brățara răposatei mele mame. Nu trebuie. Pentru ce? Nu vreau, se feri Rice, dar Turbin insistă și îi petrecu peste încheietura palidă a mâinii o brățară de metal forjat, întunecată și grea. Mâna se făcu îndată parcă și mai frumoasă și însăși Rice păru să capete o nouă frumusețe. Chiar prin umbra asfințitului, chipul i se zări îmbujorându-se. Turbin nu se mai putu stăpâni, o îmbrățișă cu brațul drept, o atrase la pieptul său și o sărută de mai multe ori pe obraz. Mișcarea bruscă îl făcu să scape din mâini bastonul, care îi se rostogoli cu zgomot lângă piciorul mesei. Pleacă-i, șopti Rice, e târziu. E târziu, convoaiele trec într-una pe stradă, să nu-ți facă rău cineva. Îmi ești dragă, șopti Turbin, dă-mi voie să mai vin la dumneata. Să vii. Spune-mi de ce ești singură și a cui e fotografia asta de pe birou. Văd acolo un bărbat brunet cu favoriți. Este vărul meu, spuse Rice, coborându-și privirea. Cum îl cheamă? De ce vrei să știi? Dumneata mi-ai salvat viața, vreau să știu. Te-am salvat și ai dreptul să știi bine. Îl cheamă Șpolianski. Se află aici, în oraș? Nu, a plecat. A plecat la Moscova. Văd că ești foarte curios. Ceva păru să tresară în sufletul lui Turbin. Mai rămase nemișcat câteva clipe privind favoriții și ochii cei negri. Un gând neplăcut, obsedant, îi se ivi deodată și nu-l mai părăsi cât timp stătu să studieze fruntea și buzele aceluia care odinioară fusese președintele trioletului magnetic. Era un gând tulbure. Vestitorul lui Anticrist. Nenorocitul acela cu blană de capră, oare ce mă supără? Ce mă obsedează? De fapt, n-ar trebui să mă intereseze nimic. Îngerii întunericului? Ah, mi-e tot una. Numai să mai pot veni aici, în căsuța asta ciudată și liniștită, unde licăresc în penumbră portrete cu epoleți de aur. Pleacă, e târziu. Nicol, tu ești? Cei doi frați se întâlniră nas în nas în dreptul unei alte căsuțe care se oploșise pe cea mai de jos treaptă a misterioasei grădini înzăpezite. Nicol capăru zăpăcit, de parcă ar fi fost prins în flagrant delict. Am trecut și eu pe aici, Alioșa, pe la familia Naiturs, căută Nicol ca să-și lămurească fratele. Avea însă o înfățișare de parcă l-ar fi prins cineva la furat mere. Nu văd nimic rău în asta. A rămas singură maică sa? Ba să știe Alioșa că mai are și o soră. Cam asta e situația, vreau să spun. Turbin îl privi cu coada ochiului, dar nu-i mai puse nicio întrebare. Un timp cei doi frați merseră fără a mai sta de vorbă. Pe urmă Turbin rupse tăcerea. După cum văd, băiete, pe tura ăsta ne-a cam adus pe amândoi în strada Malo Provalnaia, este? Ce putem face? Vom mai veni și de aici încolo. Dar la ce rezultat vom ajunge? Asta nu mai poate ști nimeni, este? Nicolca ascultă cu o desăvârșită atenție fraza aceasta enigmatică, apoi întrebă la rândul său. Ai vizitat și tu, Alioșa, pe cineva pe Malo Provalnaia? Răspunse Turbin, își ridică gulerul paltonului, dispăru în el și până în pragul casei lor nu mai scoase niciun cuvânt. În ziua aceea de seamă, cu adevărat istorică, toată lumea se adunase să ia masa de prânz la Turbin. Veniseră atât Mâșlaevski cu Caracudă cât și Șervinski. Era cea dintâi masă comună din ziua în care Turbin fusese rănit. Toate erau ca mai înainte, afară de un singur lucru. Pe masă nu se mai zărea niciun mănânc de trandafiri din cei încinși, mohorâți, căci nu mai exista de mult nici binecuvântata marchiză, cea cu bomboneria din centru plecată și ea spre zări neștiute, de bună seamă tot acolo unde și-o fi găsit odihna și cealaltă, Madame Anjou. Nici epoleți nu se mai zăreau pe umerii celor care se așezaseră la masă. Pieriseră și epoleții undeva în necunoscut, destrămându-se prin viscolul care se zbuciuma neîncetat peste oraș. Toată lumea îl asculta cu gura căscată pe Șervinski, până și Aniuta venise de la bucătărie și sta sprijinită de tăblia ușii. Și ce fel de stele sunt acelea?" întrebă posomorât Mâșlaevski. Sunt ca niște cocarde mici în 5 colțuri," continua să relateze Șervinski. Le poartă pe căciuli. Și vin, frate, câtă frunză și iarbă. La miezul nopții vor intra negreșit pe porțile orașului. De unde atâta precizie, chiar la miezul nopții? Șervinski nu izbuti să răspundă, căci după un scurt zbârnăit de sonerie, în pragul ușii apăru Vasilisa. Salutând în dreapta și în stânga și strângând cu multă căldură mâinile celor de față, în special pe cea a lui Caracudă, Vasilisa se îndreptă însoțit de scârțitul botinelor sale drept spre pianul din colț.
Elena, cu un zâmbet radios, îi întinse mâna, iar Vasilisa chiar făcu un mic salt pentru a se apleca să-i o sărute. Naiba știe ce-o fi și cu Vasilisa ăsta. De când l-a ușurat de bani a devenit foarte simpatic, gândi Nicolca, apoi își încheie cugetarea cu un gând filozofic. Poate că banii te împiedică să fii simpatic. Iată, spre exemplu, niciunul din cei de față nu are bani, dar de simpatici sunt simpatici cu toții. Nu, Vasilisa nu vrea să bea ceai. Le mulțumește profund pentru invitație. Ba da, se simte foarte, foarte bine, he. Ce plăcut e la dumneavoastră, cu toate întâmplările îngrozitoare prin care trecem. He, nu, le mulțumește profund. Adineauri a sosit de la țară sora Vande Mihailovna și el trebuie să plece numai decât acasă. A venit doar să-i aducă Elenei Mihailovna o scrisoare. Chiar acum a umblat la cutia de lângă ușă și a găsit-o acolo. Am socotit de datoria mea, vă salut pe toți cu respect. Săltând din nou, Vasilisa își luă rămas bun și imediat dispăru pe ușă. Elena luă scrisoarea și trecu dincolo în dormitor. O scrisoare din străinătate? Să fie cu putință? Iată că se mai primesc și asemenea scrisori. Doar iei plicul în mâini și pe loc îți dai seama cam ce poate cuprinde. Totuși, cum de-ai izbutit să vină? Până și din Jitomir nu mai poți trimite în oraș o scrisoare decât numai printr-o ocazie. Cât de absurd și primitiv e totul în țara asta noastră. Oare ocazia aceea cu pricina nu vine și ea cu trenul? Atunci de ce să nu călătorească și scrisorile în același fel? De ce să dispară până ajunge la destinație? Uite că asta a izbutit să vină. Păi, se poate. O asemenea scrisoare își va găsi oricând destinatarul. Varșovia, e din Varșovia. Dar scrisul nu e al lui Talberg. Ce dureros s-a pornit inima să-mi bată. Cu toate că acum lampa de pe noptieră avea abajur, dormitorul Elenei căpătă brusc o înfățișare nesferită, ca și când cineva ar fi smucit de învelitoarea înflorată, ca și când lumina ar fi împuns în jur cu raze veninoase și ar fi apărut din nou haosul unor pregătiri de plecare. Chipul Elenei se schimbă, devenind aidoma chipului sobru al mamei, care o privea din perete, de după rama sculptată a portretului. Buzele Elenei tremurară, dar numai o clipă, încremenind apoi într-o cută disprețuitoare. Gura îi zvâgni și ea. Pe noptieră, fila de hârtie groasă, cenușie, ivită din plicul rupt la margine, rămase nemișcată într-un ochi de lumină. Abia aici, la Varșovia, am aflat cu surprindere că ai divorțat. Ostroumovii l-au văzut pe soțul tău la ambasadă. Pleacă la Paris împreună cu familia Herz. Se zice că e pe cale de a se căsători cu Lidocca Herz. Ce lucruri ciudate se petrec în învălmășala asta. Îmi pare foarte rău că n-ai plecat și tu. Vă plângem pe toți, cei ce ați rămas în ghearele mujicilor. Gazetele de aici scriu că Petliura se apropie de oraș. Noi trăim cu speranța că nemții îl vor respinge. Prin capul Elenei, pătrunzind prin pereți și prin ușa acoperită de către Ludovic al XIV-lea, se zbătea mecanic, bocănind fără întrerupere, marșul pe care dincolo îl cânta Nicolca. Ludovic râdea și își da la o parte mâna cu bastonul învăluit în panglici. Cineva bătu la ușă cu mânerul unui alt baston și intră Turbin, făcând pași mărunți prin semi-întuneric. O privi cu coada ochiului pe soră sa, gura îi zvâgni cum îi zvâgnise și ei adineauri, pe urmă o întrebă. E de la Talberg?" Elena tăcu. Îi fu rușine și-i veni greu să-i răspundă. Totuși, izbuti să se stăpânească și împinse foița scrisă spre Turbin. E de la Olea, din Varșovia. Turbin își înfipse privirile în rândurile scrise, pupilele îi alergară de-a lungul lor până ce îi sprăvi de citit întreaga scrisoare, pe urmă reluă rândurile de la început. Dragă Lenocca, nu știu dacă va izbuti să spar vină. Peste obraj îi jucară pete multicolore. Pielița îi rămăsese gălbuie, de șofran, dar la pomeți îi se încinse trandafirie, iar ochii albaștri îi se făcură negri. Cu ce plăcere! Făcu printre dinți. Cu ce plăcere i aș arde una peste bot? Cui? Întrebă Elena și se smiorcăi, gata să plângă. Chiar mie, răspunse mistuit de rușine doctorul Turbin, pentru că l-am sărutat în seara aceea. Elena izbucni în plâns. Fă-mi, te rog, un serviciu, continua Turbin. Aruncă porcăria asta undeva la mama dracului și lovi cu mânerul bastonului într-un portret aflat pe masă. Suspinând, Elena îl întinse. În clipa următoare, Turbin smulse din ramă fotografia lui Sergei Ivanovici și o făcu bucăți. De data aceasta, Elena boci ca la țară, săltând din numeri, și își ascunse obrazul la pieptul lui Turbin.
privi chiorâș, cu o groază superstițioasă către icoana cafenie din colț, înaintea căreia ardea nestinsă candela cea cu ornament auriu. Doar eu am fost aceea care m-am rugat. Doar am făcut și un legământ. Dar ce pot să fac? Să nu te superi pe mine, Sfântă Fecioară, să nu te superi, gândi Elena, pradă superstiției. Turbin se încruntă. Taci, te rog mult să taci. Ți-ar plăcea să te audă ceilalți? Dar cei de dincolo, din salon, nu auziră nimic. Pianul, maltratat de Nicolca, continua să reverse înverșunatul marș Vulturul Imperial și din când în când izbucneau râsete. 20. Măreț și înfricoșător fu anul de la Hristos 1918, dar 1919 se arătase a fi venit cu groază sporită. În noaptea de 2 spre 3 februarie, la capătul podului cu lanțuri de peste Nipru, doi fleșgani târau peste zăpadă un om cu obrazul vânăt și roșu de sânge închegat, purtând pe umeri un palton negru jerpelit. Alături de el alerga panpolcovnicul și îl izbea peste cap cu o vergea de aramă. Capul omului sălta la fiecare lovitură, dar el nu mai putea să țipe, doar gemea în răstimpuri. Grea și usturătoare se înfigea vergeaua în paltonul din care curgeau zdrențele și fiecare izbituri îi răspundea câte un geamăt hărâit. Vâh! Ha, mutră jidovească ce ești, răgnea scos din fire panpolcovnicul. Puneți-l la stivă, să-l împușcăm la dracu. Ți-arăt eu ție să te mai pitești prin locuri dosnice. Ți-arăt eu ție. Ce făcea acolo, în spatele stivei? Ai, șpionule? Omul însângerat nu-i răspunse nimic panpolcovnicului. Atunci panpolcovnicul îl ocoli în fugă, venindu-i în față, iar cei doi vlășgani săriră în lături, să nu-i nimerească și pe ei iureșul sclipitor al vergelei. În clipa aceea, panpolcovnicul nu mai izbuti să-și stăpânească mâna și vergeaua se lăsă fulgerător peste capul omului. Ceva trosni înăuntru, iar omul cel negru nu mai spuse nici vâh. Răsucindu-și mâna și dând din cap, căzu din genunchi pe o parte și, azvârlindu-și larg brațul celălalt prin aer, și îl repezi în jos, ca și când ar fi căutat să prindă cât mai mult din pământul acela bătătorit și amestecat cu bălegar. Degetele i se încărligară încet, zgâriind omotul murdar. Pe urmă, omul se mai zbătu de câteva ori prin balta întunecată de sub el și rămase nemișcat. Peste cel căzut sâsâia ferinarul electric de la capătul podului, în jurul lui se foiau umbrele agitate ale haidamacilor cu cozi în vârful capetelor, iar sus de tot se înălța bolta neagră a cerului și licăreau stelele. În clipa când cel de jos își dădu sufletul, steaua căreia îi zice Marte, aflată deasupra orașului, explodă fără veste în cerul cuprins de îngheț, zvârli în jur flăcări și bubui asurzitor. În urma stelei, zările vinete de peste Nipru, zările care duceau spre Moscova, răzbubuiră și ele greu și îndelung. Îndată plesni o altă stea, dar mai jos, chiar peste casele învelite în zăpadă. Și atunci întreaga divizie albastră a haidamacilor se urni de pe pod, dădu năvală în oraș, trecu prin el în marș forțat și pieri în depărtări pentru totdeauna. În urma diviziei albastre trecură ca niște lupi hămesiți călare pe caii lor arși de ger, oamenii lui Cozâr Leșco, se hurducăi o bucătărie militară, pe urmă totul se destrămă în zare, de parcă nici n-ar fi fost vreodată. În urma celor plecați, rămase doar cadavrul evreului de lângă pod, smocurile de fân bătătorit și bălegarul cailor. Și numai cadavrul acela putea dovedi că Petliura n-a fost în niciun caz un mit, că el fusese cu adevărat pe acele meleaguri. Zing, clang, chitara, turcul, un felinar forjat pe bronaia, coadele fetelor măturând zăpada, răni de gloanțe, urlet de fiare în noapte, gerul, va să zică, totul a fost adevărat. Hai, Grițco, flăcău la muncă, nu, că e mai bine pe lungă. Dar pentru ce a trebuit să fie? Nimeni n-ar putea să o spună. Oare va plăti cineva sângele vărsat? Nu, nimeni. Doar se va topi zăpada la primăvară. Iarba verde va răsări prin toată Ucraina și va împânzi pământul. Se vor înălța lanuri bogate, soarele va încinge câmpiile și nu va mai rămâne nicio urmă de sânge. Căci e tare ieftin sângele prin câmpiile acelea și nimeni nu va veni să-l plătească. Nimeni. Soba de sardam fusese încinsă din vreme, astfel că a păstrat căldura până târziu în noapte. De pe trupul dulgherului de sardam, inscripțiile dispăruseră. Nu mai rămăsese decât una. Len, am luat un bilet pentru Aid.
Casa de pe povărnișul Alexeevski, acoperită de căciula generalului alb, ațipise de multă vreme și dormea adânc. Aburul somnului clătina storurile, se legăna prin fulguirea umbrelor. Dincolo de geamuri înflorea atot cuprinzătoare noaptea geroasă, învăluind neauzită pământul. Clipeau stelele micșorându-se și din nou întețindu-și licărul, dar mai presus de toate se înălțase pe boltă o stea roșie în 5 colțuri, numele căreia era Marte. Prin odăile calde își făcură culcuș visele. Turbin dormea în odăița lui, iar visul îi se plecase deasupra, ca un tablou schițat în tușeuri palide. Încet, legănându-se, pluti prin vis un vestibul cu scări de marmură, iar Alexandru I arse într-o sobiță de tuci nomenclatoarele divizionului. Trecu ușoară Iulia, făcu semn cu mâna și râse, și tot atunci se năpusti în galop un șir de umbre strigând: "Puneți mâna pe el! Puneți mâna pe el!" Puștile trosniră fără zgomot. Turbin încercă să fugă dinaintea lor, dar picioarele îi se lipiră acolo pe Malo Provalnaia de lespezile trotuarului. Și atunci, în clătinarea aspră a visului, Turbin muri. În clipa următoare se trezi cu un geamăt greu, îl auzi din salon pe Mușlaevski sfărăind, iar pe Caracudă și pe Lariosic șuierând subțire dincoace în bibliotecă. Se șterse pe frunte de nădușeală, își reveni cu totul, surâse ușor, pe urmă se uită la ceas. Ceasul arăta orele 3. De bună seamă au și plecat. Petura nu va mai veni nici când. Și a dormit din nou. Noaptea înflorea. Curând începură a miji zorile, dar casa cufundată în zăpada moale încă nu se trezise. În apartamentul său, nevolnicul Vasilisa dormea învelit în cearșafuri reci, încălzindu-le cu mădularele sale subțiate. Visă Vasilisa un vis rotund, fără nicio noimă. Se făcea că n-a fost niciun fel de revoluție, că totul a fost doar o bolmojeală prostească. Asta în vis. Și îndată veni să-l învăluie o legănătoare și nestatornică fericire. Parcă era vară, iar Vasilisa tocmai își cumpărase o grădină de zarzavaturi. Doar în câteva clipe au crescut acolo sumedenie de legume. Straturile s-au acoperit de cârcei răsuciți, printre care au ieșit la iveală ca niște bombițe verzi castraveți. Vasilisa, cu niște pantaloni de doc trași în picioare, se oprise printre straturi și, scărpinându-se pe burtă, se uita la soarele călduț, care pornise să asfințească. După aceea, Vasilisa își visă ceasul furat, rotund ca un glob de cristal. Ar fi vrut să-i pară rău de pierderea ceasului, dar soarele încălzea atât de plăcut că nu izbuti să simtă niciun fel de tristețe. Dar iată că în clipele acelea atât de frumoase năvăliră în grădină o turmă de purcei trandafirii și rotunzi și cu boturile lor cârne făcură prăpăd prin straturi. Pământul răscolit zbură în sus. Vasilisa apucă o jordie și se repezi să alunge purceii, dar în clipa următoare își dădu seama că sunt fioroși la vedere și că au niște colți lungi și ascuțiți. Purceii se întoarseră să vină spre Vasilisa și în același timp se apucară să sară în sus, căci înăuntrul lor aveau fiecare un fel de arcuri. Vasilisa urlă înfricoșat de un asemenea vis. Atunci o aripă neagră veni să acopere purceii, intrară cu toți în pământ, iar înaintea lui apăru din nou ca dintr-o apă tulbure dormitorul său sumbru cu pereții jilavi. Noaptea înflorea. Aburul somnului trecu peste oraș, zbură ca o pasăre albă pe lângă crucea lui Vladimir, căzu dincolo de Nipru în vălmășagul de umbre al nopții și lopătă înainte de-a lungul căii ferate. Ajunse la gara Darniță și abia acolo făcu popas. Pe linia a treia se oprise un tren blindat. Platformele înguste erau ferecate până spre osia roților de plăcile plumburii ale blindajelor. Locomotiva se înălța în față ca un bolovan cu muchii teșite. Din pântecei răsărea un snop de lumină purpurie, azvârlindu-se peste șine, și se părea de departe că măruntaiele locomotivei sunt pline cu cărbuni aprinși. Mașina sfărăia încet, cu ură, undeva, prin pereții laterali se auzea picurând apa, iar botul turtit, dușmanos, căta în tăcere către zăvoaiele Niprului. De pe cea din urmă platformă, un tun enorm cu botniță groasă în vârful țevii îndreptate spre volta neagră și albastră, țintea la 12 verste înaintea lui,
drept în crucea albă din zare. Gara încremenise de groază. Își trăsese bezna peste ochi și licărea prin ea cu luminițele sale gălbui, tulburate încă de rafalele din ajun. Peste peronul de lemn al gării, lumea, neținând seama de ora târzie, se agita fără întrerupere. Din cele 3 ferestre ale barăcii joase, unde se afla telegraful, se revărsa o lumină mai vie, iar de dincolo de geamuri, 3 aparate se auzeau țăcănind fără întrerupere. De-a lungul platformei alergau încolo și încoace, fără a ține seama de ger, siluete de oameni în scurte împlănite, în mantale și în bluze negre marinărești. De cealaltă parte a trenului blindat și în urma lui, se întinsese lipsită de somn garnitura unui eșalon militar, înșirând strigăte și pocnind cu ușile grele ale vagoanelor de marfă. În fața trenului blindat, chiar în dreptul locomotivei și al primului vagon ferecătuit în oțel, umblea ca un pentul neodihnit, un om îmbrăcat cu o manta până la pământ. În picioare cu niște pâslari zdrențuiți și având pe cap un capișon ascuțit ca un vârf de lance. Arma și-o purta cu gingășie pe braț, cum își poartă o mamă ostenită pruncul. Iar jos printre șine, prin licărul flămând al felinarului, îi umbla la picioare așchia subțire a umbrei, repezind în sus un vârf de baionetă negru. Omul era cuprins de o cumplită oboseală și înghețase bocnă, ca o sălbăticiune hăituită de ger. Mâinile ei vinete și reci răscoleau cu degetele țepene zadarnic, în căutare de adăpost, marginile zdrențuite ale mânecilor. Din căușul strâmb, tivit cu ciucuri mărunți, albi de promoroacă, al capișonului strâns în dreptul gurii degerate, învelită și ea în chiciură, priveau 2 ochi umbriți de povara înghețată, albă, a genelor. Ochii albaștri mărturiseau suferință, erau moleșiți și încărcați de somn. Omul umbla cu pas egal, coborându-și baioneta și nu se mai gândea decât la un singur lucru. Oare când aveau să ia capăt ceasurile acelea de ger și chin, pentru ca el să poată scăpa din apriga încleștarea văzduhului, să intre înăuntru unde revarsă o dumnezească văpaie țevile care încălzesc eșaloanele, unde vârât în cușca strâmta vagonului, căzând peste patul îngust, va putea să se lipească de el, să se facă una cu așternutul. Omul și umbra lui se mișcau încet între pata de foc a pântecelui blindat și peretele negru al primului vagon de luptă, până în dreptul inscripției zugrăvite acolo cu vopsea neagră. Trenul blindat, proletarul. Umbra, când dreaptă și întinsă, când cocârjată, dar mereu ascuțită în vârf și ageră, zgâria omătul cu neagra ei baionetă. Razele albăstrui ale felinarului pluteau în văzduh la spatele sentinelei. 2 discuri lunare sclipeau reci, amăgitoare, peste peron. Omul încerca să găsească un foc cât de nevolnic pe undeva, dar nu-l afla nicăieri. Cu fălcile încleștate, nemai izbutind să-și dezmorțească degetele de la picioare, și le mișca totuși în cizme, iar privirea și-o azvârlea necontenit spre stele. Cel mai adeseori ochii îi se opreau la steaua numită Marte, care scânteia drept în fața lui, peste cartierul Slobodka. Omul o privea dus. Privirea lui străbătea căi de milioane de verste, fără a se abate o clipă de la steaua cea vie, cu licărul ei roșietic. Ea se strângea, apoi se mărea din nou, vădind prea bine că își duce o viață a ei, și era și ea o stea în 5 colțuri. Din când în când, istovit, omul își lăsa patul armei pe zăpadă. Oprindu-se locului, îl cuprindea îndată un somn străveziu, fără ca din apa lui înșelătoare să piară cu totul pereții negri ai trenului blindat și nici zgomotele ce se perindau dinspre gară. Dar acestora li se adăugau altele. Creștea în visul omului un cer nemai văzut, cu totul purpuriu, strălucitor și împânzit cu mii de stele roșii, a idoma lui Marte în sclipătul lor viu neîntinat. Și atunci, sufletul omului tresălta de fericire. Din beznă se ivea un călăreț necunoscut, învăluit în taină, venea înlegănat ușor, sunându-și zalele, către omul cel nemișcat și îl îmbrățișa frățește. Negrul tren blindat părea atunci că se topește cu totul prin beznă și îi lua locul pierdut în aumături un mic cătun pe nume Malăie Ciugră. El, omul, se făcea că stă la marginea satului și vede că îi vine în întâmpinare un consătean care pe deasupra îi mai era și vecin. Tu ești Jilin?" întreba neauzit de nimeni creierul omului, dar tot atunci un glas sever, un glas al datoriei, îi rostea în piept doar 3 cuvinte: postul.
sentinela, gerul. Și atunci omul își sălta cu un efort supraomenesc arma din zăpadă și o punea la subsoară și, trăgându-și cu greu picioarele, pornea mai departe. Înainte, înapoi, înainte, înapoi. Aburii somnului piereau încet, încet și iarăși cobora peste întinderile geruite mătasea albastră a cerului găurit de țeava neagră, nimicitoare a tunului de pe platformă. Juca în ape roșii și luceafărul de ziua, iar jos, în cernerea albastră a luminii, sclipea în pieptul omului ca un ecou o altă stea. Era o stea micuță și tot în 5 colțuri. Apric s-au mai zbuciumat aburii cețoșei somnului. S-au învolburat pe Nipru în sus, au lăsat în urmă debarcaderele pierdute în muțenie și au coborât încet peste podol. Aici nu se mai zărea nicio lumină. Toată lumea dormea de mult. Numai într-o clădire de piatră cu 3 etaje aflată în colțul dinspre Volânskaya, într-o odăiță din apartamentul unui bibliotecar îngustă ca o cămăruță ieftină de hotel, Rusakov, cel cu ochii albaștri, ședea în fața unei lămpi cu abajurul verzui de sticlă. Înaintea lui, pe masă, sta desfăcută o carte groasă cu copertă galbenă din piele de vițel. Ochii îi lunecau încet, solemn, peste rândurile negre. Și-am văzut pe morți, pe cei mari și pe cei mici, stând înaintea tronului, și cărțile fură deschise și altă carte fu deschisă, care este cartea vieții, și morții fură judecați din cele scrise în cărți, potrivit cu faptele lor. Și marea a dat pe morții cei din ea, și moartea și iadul au dat pe morții lor, și judecați au fost fiecare după faptele sale. Iar cine n-a fost scris în cartea vieții, a fost aruncat în iezerul de foc. Și am văzut un cer nou și un pământ nou, căci cerul cel dintâi și pământul cel dintâi au trecut, iar marea nu mai este. Cu cât mai adânc pătrundea în tâlcurile ascunse, zguduitoare ale cărții, cu atât își vedea propria sa minte ca pe un paloș sclipitor despicând întunericul. Suferințele și bolile îi se păreau acum lipsite de însemnătate. Chinul trupului îi se destrăma cum se destramă coaja putrezită de pe o creangă de arbore. Părea că vede aievea bezna albastră nesfârșită a secolelor, uriașul coridor al mileniilor. Dar nu încerca teamă, ci doar o înțeleaptă supunere și evlavie. Pacea îi se pogorâse în suflet și astfel, împăcat, ajunse la cuvintele: orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nici plângere, nici strigăt, nici durere nu vor mai fi, căci cele dintâi au trecut. Negura cenușie se risipi și locotenentul Șervinski păși spre Elena. Ochii săi bulbucați îi surâdeau familiar. Sunt demonul, spuse, lovindu-și călcâiele. Să știi că dumnealui, domnul Thalberg, nu va mai veni. Iar eu îți voi cânta mereu. Scoase din buzunar o uriașă stea de carton, apoi și-o prinse în piept în partea stângă. Negura somnului îi șerpui în jur, iar printre vălătucii ei sinidii chipul îi se întrezări rumen ca de păpușă. Începu să cânte pițigăiat, cu totul altfel decât în realitate. Vom trăi, da, vom trăi. Iar când ceasul ne-o suna, cu toții vom muri, cântă Nicolca, ivindu-se și el din negură. Ținea în mâini o chitară, dar gâtul îi era însângerat și pe frunte îi licărea o coroniță cu mai multe icoane mici. Elenei îi fulgeră prin minte că Nicolca va muri și el. Izbucni în plâns și se trezi țipând în noapte. Nicolca, o, Nicolca! Suspina îndelung, înconjurată de bolboroseala surdă a nopții. Noaptea plutea mereu peste întinsul pământului. Și, în sfârșit, Petca Șceglov, cel din odăile care dădeau în curte, visă și el un vis fermecat. Petca era mititel. Nu-l interesau nici bolșevicii, nici Petliura și nici demonul. De aceea visul îi fu și el simplu și luminos, ca un glob sclipitor în razele soarelui. Se făcea în vis că el, Petca, străbate în pas domol o câmpie întinsă și verde, iar pe câmpia aceea se află un uriaș glob de cleștar care îi trece de creștetul capului. Când cei mari visează că trebuie să o ia la fugă, de fiecare dată picioarele le rămân lipite de pământ, de aceea ei încep să geamă, să se zbată, încercând să scape de noroiul mlaștinii. Pe câtă vreme picioarele copiilor rămân ușoare și sprintene. Petca ajunse în grabă la globul de cleștar și, râzând de fericire, îl cuprinse cu brațele.
În jur îi zburară stropi scânteitori. Acesta i-a fost tot visul. De bucurie Petca râse în noapte cu glas cristalin. Tot atât de vesel îi răspunse greierașul de după cuptor. După aceea Petca visă alte vise ușoare și vesele, iar greierașul își cântă și el cântecul țârâitor, stând ascuns undeva, lângă ulciorul cu apă, în colțul curat de lângă cuptor, căutând să înveselească noaptea ce întrețesută cu somn și cu murmurul stins care plutea prin odaie. Înflorise și cea din urmă noapte. În a doua ei jumătate, întreaga beznă albastră, pologul Domnului care învăluie lumea, se acoperi de stele. Părea că sus, în tăria cerului, dincolo de acea legănare albastră, înaintea unor uși împărătești, se slujește liturghia de noapte. Lumânări fără număr se aprindeau în altar, licărind prin draperia subțire și alcătuind mulțimi nesfârșite, strălucitoare. De dincolo de Nipru, dinspre pământul viscolit, însângerat, încărcat de păcate, se înălța mereu spre bolta neagră, întunecată, Marea Cruce a lui Vladimir. De departe părea că stinghia de la mijlocul ei a pierit, unindu-se cu cea verticală și astfel crucea părea că s-a preschimbat într-un paloș ascuțit și amenințător. Dar paloșul acesta nu-i de temut. Toate sunt trecătoare. Chinuri, suferințe, vărsări de sânge, molimă, foamete. Paloșul va pieri, dar stelele de pe cer vor dăinui și atunci când jos pe pământ nu va mai rămâne nici măcar umbra noastră sau a înfăptuirilor noastre. Nu se află nimeni pe fața pământului care să nu o știe. Și atunci, de ce nu vrem să ne îndreptăm privirea spre stele? De ce? Ștergarul cu cocoș. Traducere de Natalia Radovici. Ștergarul cu cocoș. Omului care n-a avut prilejul să străbată cu căruța drumurile de țară pierdute printre lanuri, nu am ce să-i povestesc. Oricum nu o să înțeleagă nimic. Iar celui care a bătut aceste drumuri, nu vreau să-i prilejuiesc triste aducere aminte. Pe scurt, cele 40 de verste care despărțeau orașul capitală de județ, Gracevca, de spitalul din Murievo, le-a făcut surugiul meu și cu mine exact în 24 de ore. Chiar uimitor de exact. La 16 septembrie 1917, orele 14, treceam de ultimul depozit de cereale, aflat la bariera minunatului oraș Gracevca, iar la 17 septembrie al aceluiași de neuitat an 1917, orele 16 și 5 minute, am pășit în curtea spitalului din Murievo, călcând pe iarba bătătorită, ofilită și muiată de ploaia măruntă de toamnă. Stăteam în mijlocul curții într-o stare jalnică. Picioarele îmi înțepeniseră și în așa hal încât, stând acolo în curte, am răsfoit în gând ca prin ceață paginile manualelor, silindu-mă să-mi reamintesc cu mintea tulbure dacă există într-adevăr sau am visat eu noaptea trecută în satul Grabilovka, unde dormisem, o boală care se manifestă prin atrofia mușchilor. Cum eu fisicând pe latinește naiba s-o ia, în fiecare din mușchii ăștia simțeam o durere de nesuportat care amintea de durerea de măsele. Nu mai vorbesc de degetele de la picioare, înțepeniseră acolo în cizme nemișcate ca niște bucăți de lemn. Recunosc că atunci, într-un acces de lașitate, am blestemat în șoaptă medicina și cererea de înscriere pe care o adresasem cu 5 ani în urmă rectorului universității. De sus, din cer, cernea o ploaie măruntă. Paltonul mi-era ud și greu, ca un burete. Cu degetele mâinii drepte mă străduiam zadarnic să înhaț mânerul geamantanului și în cele din urmă am scuipat cu năduf în iarba udă. Degetele nu mă mai ascultau de fel și din nou în capul meu tixit de tot soiul de cunoștințe dintre cele mai interesante culese din paginile unor cărți de medicină, răsări o altă boală, paralizia. Paralisis, mi-am zis în gând cu disperare. Dracu știe pentru ce. Pe drumurile astea ale voastre, am rostit eu cu buzele vinete țepene. Omul trebuia să se deprindă să meargă cu căruța. După care mi-am oprit nu știu de ce privirea plină de ură tocmai asupra surugiului, care de fapt nu avea nicio vină. Tovarășe doctor, dădu glas acesta, abia mișcându-și și el buzele năpădite de o mustăcioară bălaie. De 15 ani tot bat drumurile astea și nu mă pot deprinde cu ele.
M-am cutremurat apoi, după ce mi-am plimbat ochii cu jale peste clădirea cu etaj a spitalului, scorojită toată, peste pereții din bârne nevopsite ale căsuței ocupate de felcer și peste viitoarea mea reședință, un edificiu cu etaj foarte curat, cu ferestre lugubre enigmatice, am scos un oftat prelung. Și îndată, în locul cuvintelor latinești, îmi străfulgeră fraza dulce pe care o cântase în capul meu amețit de frig și de hurducoieli, un tenor dolofan cu pulpe albăstrii. Salut, lăcaș divin și tainic. Notă. Începutul ariei lui Faust, din opera cu același nume, de compozitorul francez Charles Gounod, 1818-1893. Închei nota traducătorului. Adio, adio pentru multă vreme teatrului mare tapisat tot în roșu și auriu Moscovei, vitrinelor. Ah, adio! Data viitoare am să-mi pun cojocul, gândeam cu furie și disperare, încercând să apuc cu mâinile țepene de curelele geamantanului. Am să... Deși data viitoare înseamnă octombrie. Te pomenești că o să-mi vină să îmbrac 2 cojoace, nu unul. Că de dus mai devreme de o lună nu mă duc. Nu mă duc la Gracevca, nici să mă pice cu ceară. Gândiți-vă și dumneavoastră. Am fost nevoit să noptez acolo. 20 de verste am făcut și ne-a prins noaptea pe drum. Întuneric beznă, ca în mormânt. A trebuit să dormim la Grabilovca. Ne-a primit la el învățătorul. Azi dimineața am plecat pe la orele 7 și am tot mers, mamă, Doamne, mai încet decât merge omul cu piciorul. Cu o roată am nimerit într-o groapă, alta s-a ridicat în sus. Geamantanul buf drept pe picioarele mele. Apoi mă lovește într-o coastă, în cealaltă, alunec. Dau cu nasul în el, apoi cu ceafa. Iar de sus din cer cerne într-una o ploaie măruntă de mingheață și oasele. N-aș fi crezut în ruptul capului, ca pe la mijlocul unui septembrie cenușiu, ploios, omul poate să dârdâie în câmp deschis ca întoiul unei ierni aprige. Când colo, poate. Și în timp ce mor de o moarte lentă, vezi mereu unul și același lucru, unul și același... În dreapta, un câmp ghevoșat, parcă ros de golceie. În stânga, o pădurice anemică, iar în preajmă izbe cenușii dărăpânate vreo 5-6. Și ai impresia că sunt pustii, că nu afli țipenie de om înăuntru. De jur împrejur, numai tăcere, o tăcere adâncă. În cele din urmă, vizitiul îi veni de hac geamantanului. Proptindu-se în el cu burta, îl împinse drept spre mine. A vrut să-l prind de curea, dar mâna a refuzat să mă asculte. Și tovarășul meu de drum, de care și așa eram sătul până în gât, plin doldora cu cărți și cu tot felul de boarfe, se prăbuși drept pe iarbă, izbindu-mă zdravăn peste picioare. Of, Doamne, început vizitiul speriat, eu însă nu aveam nicio pretenție la el. Picioarele mele și așa nu mai erau bune de nimic. Hei, care ești acolo? Hei, zbieră vizitiul meu, dând din mâini cum dă cocoșul din aripi. Hei, v-am adus medicul. Drept răspuns la aceste zbierete, la ferestrele întunecate ale căsuței unde locuia felcerul, se iviră niște chipuri, se lipiră de geamuri, se auzi o ușă trântindu-se și am văzut venind spre mine șontâc, un bărbat cu un paltonaș zdrențăros și cu cizme în picioare. Cu un gest grăbit, politicos, își scoase șapca, se apropie în fugă și, oprindu-se la 2 pași de mine, schiță un zâmbet rușinat și mă salută cu glas slab hârâit. Să trăiți, tovarășe doctor! Cine ești dumneata?" am întrebat. Îs Egorâci," se recomandă omul meu, paznicul de aici. De când vă tot așteptăm să veniți?" Spunând acestea, Egorâci își făcă geamantanul meu și, săltându-l pe umăr, porni cu el. L-am urmat șchiopătând, străduindu-mă, fără succes, să văr mâna în buzunarul pantalonilor ca să scot de acolo portmoneul. De fapt, omul se mulțumește cu puțin, cu foarte puțin. În primul rând, are nevoie de foc. Pregătindu-mă să plec la Murievo, acest fund de țară, mi-aduc aminte că, încă la Moscova fiind, m-am jurat să mă port cu demnitate și prestanță. Aerul meu juvenil îmi otrăvea existența chiar de la primii pași ai carierei mele profesionale. Trebuia să mă prezint fiecăruia, doctorul cutare, și fiecare, ridicând neapărat din sprâncene, mă întreba, e cu putință? Și eu care ziceam că ești student. Nu mai sunt, am terminat facultatea, răspundeam posomorât, iar în sinea mea îmi spuneam, trebuie să-mi procur niște ochelari, asta-i. Dar n-avea niciun rost să port ochelari, aveam ochi sănătoși și senini. Nu mi întunecase încă experiența vieții. Neavând posibilitatea să mă apăr cu ajutorul ochelarilor de nelipsitele zâmbete prietenoase și condescendente,
Mă străduiam să-mi iau un aer anume care să inspire respect. Căutam să vorbesc măsurat și cu aplomb, să evit pe cât posibil orice mișcare bruscă, să nu alerg cum aleargă la 23 de ani cei care abia au absolvit universitatea, ci să adopt un mers de om serios. În toate acestea, așa cum îmi dau seama astăzi, după atâta mari de ani, nu-mi reușeau de fel. În momentul de față călcasem acest cod nescris al meu de bună purtare. Ședeam chircit numai în ciorapi și nu în cabinetul medical, ci în bucătărie și, asemenea unui pirolatru inspirat și pătimaș, mă întindeam spre bucățile de lemn de mesteacă ce ardeau în sobă. Cu mâna stângă sprijineam un ciubăr așezat cu fundul în sus, pe care se aflau ghetele mele. Alături de ele, un cocoș jumulit, cu gâtul însângerat, iar lângă leșul cocoșului se ridica un morman din propriile pene multicolore. Trebuie să spun că, fiind încă rebegit de frig, apucasem să întreprind o serie de acțiuni dictate de însăși viața. Pe Axinia, nevasta lui Egorâci, o femeie cu nasul ascuțit, am instituit-o în funcția de bucătăreasă în serviciul meu. Drept consecință a acestei numiri, cocoșul a pierit, răpus de mâna Axiniei, și urma să-l mănânc. Făcusem cunoștință cu tot personalul spitalului. Felcerul se numea Demian Luchici, moașele Pelagia Ivanovna și Ana Nicolaevna. Reușisem să vizitez spitalul, dându-mi seama cât se poate de limpede că dispunea de un instrumentar foarte bogat. Tot atât de limpede am văzut și am fost nevoit să recunosc, în sinea mea, desigur, faptul că mi-era total necunoscută destinația multora dintre aceste instrumente strălucitoare și virgine. Nu numai că nu le ținusem în mână, dar mărturisesc, sincer, nu le văzusem până atunci niciodată. Am mărit cât se poate de semnificativ. Dar aveți un instrumentar de toată frumusețea, Cum să nu? Interveni cu dulceață în glas Demian Luchici. Toate acestea sunt rodul strădanilor predecesorului dumneavoastră, Leopold Leopoldovici. Trebuie să știți că opera de dimineață până seara. La auzul acestor cuvinte am simțit cum mă trec sudori reci și am privit cu adâncă tristețe dulăpioarele strălucitoare de cristal. Apoi am colindat saloanele pustii, unde m-am convins că în ele pot încăpea foarte bine 40 de paturi. Leopold Leopoldovici avea uneori și 50 de bolnavi internați. Mă liniști Demian Luchici, iar Ana Nicolaevna, care purta în jurul capului o cunună de păr încărunțit, rosti cam ne la locul său. Arătați atât de tânăr, doctore, tare tânăr. Este chiar de mirare, parcă ați fi student. Fierar al dracului, am zis în sinea mea. Parcă s-au vorbit între ei zău așa. Și am bombănit rece printre dinți. Nu sunt, adică, da, arăt mai tânăr decât sunt. După aceea am coborât în farmacia spitalului, unde din capul locului am constatat că avea și ce nu visasem. În cele două încăperi cam întunecoase stăruia un iz puternic de ierburi, iar rafturile erau pline cu de toate. Aveau până și preparate străine, doar lapte de cuc n-aveau și e deprisos să spun că nici n-auzisem de existența lor. Leopold Leopoldovici le-a cerut, îmi raportă foarte mândră Pelagia Ivanovna. Un om genial, nu alta Leopold ăsta, gândi în sinea mea, încercând un sentiment de respect pentru misteriosul Leopold, care părăsise liniștitul colț Murievo. În afară de foc, omul are nevoie și de un răgaz pentru acomodare. Mâncasem de mult cocoșul. Egorâci umpluse pentru mine o saltea cu fân, acoperind-o cu un cearșaf. În cabinet, reședința mea, era aprinsă o lampă. Ședeam privind vrăjit cea de-a treia performanță a lui Leopold, un dulap tixit cu cărți. Numai tratatele de chirurgie în limbile rusă și germană ajungeau, după calculul meu sumar, la vreo 30 de volume. Dar terapeutica, dar minunatele atlase dermatologice. Se apropia seara și eu mă acomodam. N-am nicio vină, gândeam chinuitor cu încăpățânare. Am diploma în buzunar, am nota maximă la 15 materii. Am prevenit doar pe cei îndrept când mă aflam în orașul acela, capitală de județ, că vreau să lucrez ca medic secund. N-au vrut. Îmi toți zâmbeau și o țineau una și bună. O să vă acomodați. Ei, acomodează-te dacă poți. Și dacă îmi vine o hernie, spuneți-mi, vă rog, cum o să mă acomodez cu ea? Și mai ales, cum se va simți nenorocitul cu hernie intrat pe mâna mea? O să se acomodeze el pe lumea cealaltă. La acest ultim gând, un fior de gheață îmi trecu pe șira spinării. Dar apendicita gangrenoasă? Dar grupul difteric la copiii de la țară? Când anume este indicată traheotomia? De altfel, chiar și fără traheotomie, o să fie cam albastru pentru mine. Dar nașterile, uitasem de ele. Pozițiile patologice ale fătului, ce am să mă fac? Puteți să-mi spuneți? Ce om ușuratic! Trebuia să refuz postul acesta, trebuia.
Ar fi găsit ei vreun Leopold. Cu inima grea am făcut câțiva pași prin cabinetul cufundat în penumbră. Oprindu-mă în dreptul lămpii, am văzut în întunericul fără hotar al câmpiilor, apărând și dispărând chipul meu palid, alături de luminițele lămpii reflectate în geam. Semăn cu falsul Dimitrie, mi-am zis deodată prostește, așezându-mă din nou la masa de lucru. Vreo 2 ceasuri, în singurătatea mea, m-am tot chinuit și am continuat așa până ce nervii cedară la grozăviile create de imaginația mea. Din clipa aceea am început să mă liniștesc și să schițez unele planuri. Așa, numărul celor care vin la consultație e foarte scăzut, zic ei. La sate se meliță inul, drumurile sunt desfundate. Tocmai acum o să-ți vină o hernie, tună în creierul meu un glas aspru, pentru că pe vremuri desfundate omul care are guturai, boală ușoară, nu o să plece de acasă, pe când hernia ți-o care până aici, fi pe pace, scumpe tovarășe doctor. Nu era prost deloc glasul acela, nu-i așa? Am tresărit și am ripostat. Taci, nu-i neapărat nevoie să fie hernie. Ce-i cu apucăturile astea de neurastenic? Dacă ai pornit să faci o treabă, trebuie să te ții de ea. Dacă ai intrat în horă, trebuie să joci, rosti veninos glasul. Așa, va să zic că n-am să mă despart nicio clipă de îndreptar. Dacă trebuie să scriu vreo rețetă, am răgaz să mă gândesc bine în timp ce mă spăl pe mâini. Îndreptarul am să-l țin deschis, așezat pe registrul de consultații. Am să prescriu rețete care dau rezultate bune, însă nu rețete complicate, de pildă cum ar fi salicilat de sodiu 0,5 câte un cașet de 3 ori pe zi. Poți să prescrii bicarbonat, dădu glas vădit în bătaie de joc interlocutorul meu lăuntric. N-are ce căuta aici bicarbonatul. Am să prescriu și o infuzie de ipecacuana, în soluție de 180 la 200. Dați-mi voie. Și, deși nimeni nu-mi cerea ipeca, în singurătatea mea aici la lumina lămpii, am răsfoit cu lașitate îndreptarul cu rețete, mi-am verificat cunoștințele despre ipeca și totodată am citit mașinal că există pe lume un oarecare insipin, care nu este altceva decât eter sulfuric al acidului metilglicolic. Pare să că nu are gust de chinină. Dar la ce e bun? Și cum se prescrie? O fi sub formă de praf? Naiba să-l ia. Lasă insipinul, cum rămâne cu hernia, se ținea Scai de mine frica preschimbată în glas. Bag bolnavul în baie? Mă apăram eu cu înverșunare. Da, în baie. Și am să încerc să-i o așez la loc. Strangulată, îngerașule? De unde naiba ai scos băile? Care băi? Strangulată, îmi cânta la ureche glasul demonic al fricii, trebuie operată. Aici m-am predat și era cât pe ce să încep să plâng. Am trimis chiar o rugăciune spre întunericul ce se ridica de partea cealaltă a ferestrei. Fie ce-o fi, numai hernie strangulată să nu fie. Și oboseala îngâna. Culcă-te, esculap nenorocit. Hai să-ți faci porția de somn, iar mâine dimineață vedem noi. Liniștește-te, tinere neurastenic. Privește, întunericul de afară e calm, dorm câmpiile înghețate, nu e nicio hernie, mâine dimineață vedem noi. Hai să te acomodezi, dormi. Dă la o parte atlasul, la ora asta, și așa nu înțelegi nici pe dracu. Inelul hernial... Nici nu mi-am dat seama cum a dat buzna în cabinet. Țin minte cum a început să zângă nezăvorul de la ușă. Axinia a piuit ceva subțire, subțire, și pe sub ferestre am auzit scârțâind o căruță. Omul era fără căciulă, cu cojocul descheiat, cu barba scurtă, răvășită și avea ochii de nebun. Își făcu semnul crucii, se trânti în genunchi și se izbi cu fruntea de podea. Toate acestea mi se adresau mie. S-a zis cu mine, mi-am spus cu profundă tristețe. Ce-i cu dumneata? Ce faci? Ce te-a apucat?" mormăiam, trăgându-l de mâneca cenușia cojocului. Fața i se schimonosi și, drept răspuns, înnecându-se, începu să bolborosească întretăiat. Domnule doctor, domnule, unica, strigă el deodată cu glas tineresc atât de răsunător încât abajurul lămpii se cutremură. Of, Doamne, of! Își frângea mâinile, cuprins de deznădejde, apoi din nou se porni să-și izbească fruntea de scânduri, ca și când ar fi vrut să-și o spargă. Pentru ce? Ce-am făcut? De ce mă pedepsești așa? Cu ce-am păcătuit? Ce-i cu dumneata? Ce ți s-a întâmplat?" strigai eu, simțind cum îmi îngheață obrazul. Sări în picioare, se repezi spre mine și înșopti. Domnule doctor, vă dau bani, ce vreți? Luați-mi cât vreți, oricât. O să vă aducem alimente. Numai să nu moară, să nu moară. Dacă rămâne schiloadă, n-are nimic. Lasă să rămână, țipa el cu ochii în tavan. Am cu ce să o hrănesc, am. În dreptunghiul negru al ușii atârna chipul palid al Axiniei.
O amărăciune fără margini se încolăcise asemenea unui șarpe în jurul inimii mele. Ce este, ce-i?" am strigat cu glas bolnav. Omul se liniști deodată și îmi spuse ca în taină, șoptit, în timp ce ochii ei erau adânci ca două hăuri. A nimerit într-o meliță. Într-o meliță? O meliță?" repetam eu, întrebător. Ce-i asta?" Melițau inul, ele... Inul, domnule doctor," mă lămuri în șoaptă Axinia. Meliță inul." Poftim, a început, poftim." O, de ce am venit aici?" m-am întrebat îngrozit. Cine e?" Fata mea," îmi răspunse omul în șoaptă, apoi strigă, ajutați-mă!" Și din nou se trânti pe podea, iar părul tuns cu oala îi se revărsă peste ochi. Am văzut-o întinsă pe masa de operație, pe albul mușamalei ce mirosea proaspăt, sub lumina arsătoare a lămpii Petromax, cu abajurul ei de tablă și hernia păli în amintirea mea. Părul bălai, cu o ușoară nuanță roșcată, strâns într-o coadă cât toate zilele, se revărsa de pe masă încălcit. Vârful cozii atingea podeaua. Fusta de stambă era sfârșiată, iar petele de sânge de pe fustă, unele cafenii, altele aprinse roșii. Lumina lămpii mi se păru galbenă vie, iar chipul fetei ca de hârtie, alb, cu nasul ascuțit. Pe chipul acesta alb, nemișcat, parcă de gips, se stingea o frumusețe rară, pe drept cuvânt ieșită din comun. Nu de multe ori îți este dat să vezi un astfel de chip. În sala de operație, timp de vreo 10 secunde, stărui o tăcere adâncă, prin ușile închise se auzea însă de alături cum cineva striga surd și se izbea mereu cu capul de podea. Și-a ieșit din minți, îmi ziceam eu. Iar infirmierele îi dau să bea un calmant pe semne. Cum de e atât de frumoasă? De fapt, și el are trăsături regulate. Se vede că și mama fetei a fost frumoasă. E văduv. E văduv? Întrebai mașinal în șoaptă. Văduv, îmi răspunse încet Pelaghia Ivanovna. Cu o mișcare bruscă, mânioasă, parcă Demian Luchici sfâșie de jos până sus, fusta și o dezgoli până la brâu. M-am uitat și ceea ce am văzut întrecea așteptările mele. Piciorul stâng, de fapt, nu mai exista. De la genunchiul complet zdrobit, atârnau niște țesuturi lacerate care sângerau, mușchi roșii striviți și în toate direcțiile, asemenea unor bețe ascuțite, se ridicau niște oase albe strivite. Cel drept era fracturat la nivelul gambei, o fractură atât de urâtă încât capetele celor două oase, perforând pielea, ieșiseră în afară, ceea ce făcea ca laba piciorului să stea fără viață, întoarsă într-o parte, separată parcă de restul piciorului. Da, rosti încet felcerul și nu mai adăugă niciun cuvânt. Atunci am ieșit din starea de amorțeală în care mă aflam și am încercat să iau fetei pulsul. Era de negăsit, iar mâna rece ca gheața. Peste câteva secunde am prins o undă slabă, aproape imperceptibilă. Se pierdu, apoi urmă o pauză în care am apucat să mă uit la nasul ei, care începuse să se învinețească în jurul nărilor, și la buzele albe ca varul. Am vrut să spun, s-a sfârșit, din fericire însă m-am stăpânit. Din nou trecu o undă, subțire cât un firicel. Iată cum se stinge un om sfâșiat, mi-am zis. Aici n-ai ce-i face. Și deodată am rostit aspru cu o voce pe care nici eu nu mi-o mai recunoșteam. Camfor! Ana Nicolaevna se plecă spre urechea mea și îmi șopti, la ce bun, doctore, nu o chinuiți. Pentru ce să o mai înțepăm? Moare îndată, nu o puteți salva. I-am aruncat o privire sumbră, ostilă și am repetat. Camfor, vă rog! Tonul meu o făcu pe Ana Nicolaevna să se repeadă spre măsuță și să spargă o fiolă cu camfor. Se aprinsese la față și avea un aer jignit. Nici felcerul se vede, nu aproba camforul. Cu toate acestea luă repede, cu îndemânare seringă în mână, și oleul gălbui intră sub pielea umărului. Mori! Mor mai repede, gândi eu, mori! Altfel ce mă fac cu tine? Acuș se duce, șopti felcerul, ghicindu-mi parcă gândul. Se uită cu coada ochiului la cearșaf, dar se răzgândi pe semne. Îi părea rău să-l păteze. Peste câteva clipe însă a trebuit să o acopere. Fata zăcea întinsă, ca un cadavru, dar nu murise. Capul mi se lumină deodată de parcă mă aflam sub plafonul de sticlă al depărtatului nostru anfiteatru de anatomie. Mai dați camfor, am rostit hârâit. Din nou felcerul supus injectă camforul. E cu putință oare să nu moară? Mi-am zis apoi cu disperare. Voi fi oare nevoit? Creierul mi se limpezea tot mai mult. Și deodată, fără manuale, fără sfaturi, fără niciun ajutor, am înțeles
Convingerea că am înțeles era de neclintit, că îndată pentru prima oară în viață voi fi nevoit să fac o amputație. Unui om gata să se stingă. Și că omul acesta va muri pe masa de operație. Ah, va muri sub cuțit, dar nu mai are niciun pic de sânge. S-a scurs tot printre oasele zdrobite în timp ce o aducea taică-s încoace, cale de 10 verste. Nici nu se știe dacă în clipa asta mai simte, dacă mai aude ceva. E mută. Of, de ce nu moare? Ce o să-mi spună tatăl ei care și-a pierdut mințile? Pregătește totul pentru amputație, i-am zis felcerului cu o voce care nu era a mea. Moașa îmi aruncă o privire fioroasă, în ochii felcerului însă am surprins o străfulgerare de simpatie, iar în clipa următoare își făcu de lucru la dulapul cu instrumente, apoi am auzit vuietul primusului pe care l-a prinsese. Trecu un sfert de ceas. Cu groază superstițioasă priveam ochiul stins, ridicând o ploapă rece. Nu reușeam să pricep cum de mai pâlpâie viața în acest semicadavru. De sub boneta albă sudoarea îmi curgea potop pe frunte și Pelagia Ivanovna îmi ștergea cu o bucată de tifon picăturile sărate. Acum, în picul de sânge din vinele tinerei fete, mai plutea și cofeina. Trebuia să o injectez sau nu? Atingându-i ușor coapsele, Ana Nicolaevna masa tumefierile provocate de serul fiziologic injectat, iar fata tot mai trăia. Am luat în mână bisturiul, străduindu-mă să imit. O singură dată în viață la facultate asistasem la o amputație, nu știu pe cine. Acum imploram soarta ca în jumătatea de oră ce va urma fata să nu moară. Să moară în salon, după operație. Pentru mine acționa doar bunul meu simț, sub impulsul situației cu totul ieșite din comun. Asemenea unui măcelar experimentat, am incizat cu îndemânare circular șoldul, cu un bisturiu ascuțit și pielea se dădu în lături, fără să apară măcar un strop de sânge. Dacă încep să sângereze vasele, ce mă fac? Gândeam eu și mă uitam fioros cu coada ochiului la mormanul de pense hemostatice. Am tăiat o bucată mare din țesuturile piciorului și un vas de forma unui tubuleț albicios, din care însă nu se ivi nicio picătură de sânge. Am strâns vasul cu o pensă și am continuat să lucrez. Am fixat pensele hemostatice peste tot unde presupuneam că există vase. Arteria, cum naiba îi zice? Sala noastră de operații semăna acum cu o clinică. Pensele torsionale atârnau ciorchini. După ce asistenții mei le-au dat într-o parte cu ajutorul unor comprese de tifon împreună cu carnea, am luat un ferăstrău strălucitor de amputație cu zimți fini și m-am apucat să tai osul rotund. Cum de nu moare? E de-a dreptul uimitor! Ah, ce rezistent e omul! În cele din urmă, osul se desprinse de trup. Demian Lucici ținea în mâinile lui ceea ce fusese piciorul fetei. Fâșii de carne, oase. Toate acestea le dăturăm la o parte și pe masă rămăsese tânăra scurtată cu o treime și cu ciotul întors într-o parte orientat în afară. Puțin, încă puțin, nu muri, te rog, gândeam sureșcitat. Rabdă până te ducem în salon. Lasă-mă să ies cu bine din această groaznică întâmplare din viața mea. Apoi am făcut ligaturile, după aceea am început să prind pielea prin suturi rare. Deodată însă m-am oprit, străfulgerat de o idee. Am chipzuit ce am de făcut, am lăsat loc pentru drenă și am introdus un tampon de tifon. Sudoarea îmi încețoșa ochii și aveam impresia că sunt la baia de aburi. Am răsuflat o clipă. Mi-am oprit o privire grea asupra ciotului, asupra chipului ca de ceară de pe masă și am întrebat, trăiește? Trăiește, dă dură glas, concomitent, asemenea unui ecou abia șoptit, felcerul și Ana Nicolaevna. Mai rezistă ea câteva clipe, urmă la urechea mea din vârful buzelor felcerul. Apoi se opri și delicat mă sfătui. Cred că e mai bine, doctore, să nu mai umblăm la celălalt picior. Știți? Să-l bandajăm bine, altfel te pomenești că nu ajunge în salon. Ce ziceți? Mai bine totuși să nu moară pe masa de operație. Dați-mi gipsul, am ripostat cu glas hărâit, împins de o putere neștiută. Podeaua era toată numai pete albe, iar noi toți luarcă de sudoare. Semicadavrul zăcea nemișcat. Cu un pansament gipsat la piciorul drept și la gambă, pe locul fracturii, se deschidea fereastra pe care inspirat o lăsasem. Tot mai trăiește, hârâi mirat felcerul. Apoi o ridicară și sub cearșaf se zări un gol imens. O treime din trupul ei rămăsese în sala de operație. În coridor, legănându-se și tremurând, se mișcară niște umbre. Infirmierele alergau de colo-colo. Am văzut proiectându-se pe perete furișată o siluetă de bărbat cu părul zbârlit și am auzit țipătul lui slab, dar infirmierele îl duseră undeva și se lăsă tăcere.
În sala de operație mă spălam pe mâini, pline de sânge până la cot. Probabil ați avut de multe ori prilejul să amputați, mă întrebă Ana Nicolaevna. Foarte, foarte bine ați făcut-o, așa cum a amputat și Leopold. În gura ei, cuvântul Leopold suna întotdeauna ca doyen, notă doyen Eugène Louis, chirurg francez, celebru pentru operațiile sale reușite, inovator în domeniul chirurgiei și al instrumentarului chirurgical, închei nota traducătorului. Pe sub sprâncene am aruncat o privire asupra personalului meu. În ochii tuturor am citit mirare și respect. Eu, știți, numai de 2 ori am făcut amputații. De ce-i fi mințit? Astăzi nu pot înțelege. Spitalul la muție. O tăcere adâncă stăruia peste tot. Când moare, trimiteți negreșit după mine, ordonai cu glas scăzut felcerului, care nu știu de ce, în loc să spună bine, mi-a răspuns plin de respect. Am înțeles, vă rog. Peste câteva clipe mă aflam în fața lămpii verzui, în cabinetul sălașului meu de medic. Și aici domnea o tăcere desăvârșită. În geamul negru ca cerneala se reflecta un chip palid. Nu semăn cu falsul Dimitrie. Și vedeți dumneavoastră, am impresia că am îmbătrânit nu știu cum. Am o cută deasupra rădăcinii nasului. Îndată o să aud ciocănind la ușă. Vor veni să-mi spună, a murit. Da, am să mă duc să mă uit la ea pentru ultima oară. Îndată am să aud ciocănind. Am auzit ciocănind la ușă. Peste 2 luni și jumătate. Afară scânteia una din primele zile de iarnă. Intră el, abia atunci l-am văzut ca lumea. Da, într-adevăr, avea trăsături regulate. Să fie avut cam vreo 45 de ani. Ochii îi sclipeau plini de vioiciune. Apoi am auzit un foșnet și în cabinet se săltă în 2 cârje o fată frumoasă, fermecătoare, cu un singur picior. Purta o fustă largă, cusută pe poale cu un suitaș roșu. Când mă privi, se îmbujoră toată. La Moscova, numai acolo, am bolborosit eu și m-am așezat să le scriu o recomandare. Acolo o să-ți facă rost de o proteză, un picior artificial. Sărută-i mâna, rosti deodată taică-su. M-am făstăcit în așa hal încât, în loc să o sărut pe obraz, am sărutat-o pe nas. Atunci, lăsându-se cu greutatea brațelor în cârje, fata desfăcu un pachet, dând la iveală un ștergar lung, alb ca neaua, pe care era brodat fără prea multe artificii un cocoș roșu. Va să zic că asta era. N-am știut ce ascundea ea cu atâta strășnicie sub pernă, ori de câte ori veneam la vizită în salon. Iată de ce, țin minte și acum, pe măsuța de lângă patul ei, văzusem mătașe roșie. Nu-l iau, am declarat sever și chiar am clătinat din cap cu înverșunare. Dar pe chipul ei, în ochii ei, am citit atâta mâhnire, încât l-am luat. Și mulți ani l-am avut atârnat în dormitorul meu din Murievo, apoi m-a însoțit în pribegirile mele. În cele din urmă s-a învechit, s-a șters, s-a găurit și a dispărut. Cum se șterg și dispar amintirile. 1926. Un gâtlej de oțel. Așadar, am rămas singur, casa e îngropată în nămeți, în hornuri urlă vântul. În jurul meu, întuneric adânc de noiembrie, ninsoare viscol. Toți cei 24 de ani ai mei îi petrecusem într-un oraș mare și credeam că viscolul urlă numai în romane. Când colo urlă de adevăratele. Aici serile erau neînchipui de lungi, lampa sub abajurul ei albastru se reflecta în geamul întunecat, iar eu visam uitându-mă la pata luminoasă ce se proiecta în stânga mea. Visam la orașul capitală de județ, aflat la 40 de verste departare. Grozav aș fi vrut să las baltă punctul meu sanitar și să fug acolo. Aveau lumină electrică, 4 medici. La nevoie te puteai sfătui cu ei. Oricum, aveai mai mult curaj. Era însă cu neputință să fug. Și apoi aveam momente când îmi dădeam și eu seama că ar fi fost o lașitate din partea mea. Doar pentru asta am urmat facultatea de medicină. Dar dacă o să ni se aducă o femeie cu naștere distocică, sau să presupunem o hernie strangulată, ce-am să mă fac? Fiți buni, dați-mi dumneavoastră un sfat. Acum 48 de zile am absolvit cu mențiune facultatea, dar mențiunea e una și hernia e alta. O singură dată am văzut un profesor operând o hernie strangulată. El opera, iar eu ședeam în anfiteatru și atât. Ori de câte ori mă gândeam la hernie, simțeam cum mi se prelinge sudoarea rece pe șira spinării. În fiecare seară, după ce îmi beam ceaiul, ședeam mereu în aceeași poziție.
În stânga aveam toate îndreptarele de obstetrică, iar deasupra un mic Doderlein. În dreapta mea se înălțau vreo 10 volume ilustrate de chirurgie operatorie. Gemeam, fumam, iar în răstimpuri sorbeam din ceaiul rece negru ca cerneala. Și am adormit. Țin foarte bine noaptea aceea. Era 29 noiembrie. M-au trezit niște bătăi asurzitoare în ușă. Peste 5 minute, trăgându-mi pantalonii, fixam cu ochii rugători cărțile sfinte de chirurgie operatorie. Auzeam scârțâitul tălpicelor în curte. Urechile îmi deveniseră grozav de sensibile. Ceea ce mă aștepta era poate mai cumplit decât hernia, decât o poziție patologică a fătului. Seara, la ora 11, la spitalul meu, punct de prim ajutor din Nicolskoe, a fost adusă o fetiță. Am auzit-o pe infirmieră spunând: "Fetița e în stare gravă, trage să moară. Poftiți, doctore, până la spital." Am traversat, țin minte, curtea și, îndreptându-mă spre felinarul cu petrol ce se înălța la intrarea spitalului, mă uitam la el vrăjit cum clipește. În sala de consultații, lumina era aprinsă și personajul mă aștepta. Toți în păr, cu halate albe, felcerul Demian Lucic, un om încă tânăr, foarte capabil, și cele două moașe, Ana Nicolaevna și Pelagia Ivanovna, amândouă cu experiență. Pe când eu eram doar un medic de 24 de ani, proaspăt absolvent, numit să conduc spitalul din Nicolskoe. Felcerul deschise larg și solemn ușa și în prag apăru mama fetiței. Intră ca o vijelie, în zbor parcă, alunecând cu păslarii pe podea. Pe proboada ei mai stăruiau fulgi de zăpadă. Ținea în brațe un pachet care șuiera și horcăia. Femeia avea chipul schimonosit, lacrimile îi curgeau pe obraj. După ce își lepădă cojocul și proboada și despături pachetul, am văzut în brațele ei o fetiță de vreo 3 ani. Am privit-o și o bucată de vreme am uitat și chirurgia și singurătatea mea și tot balastul inaplicabil al cunoștințelor din universitate, am uitat totul pe lume în fața frumuseții fetiței. Cu ce aș putea să o compar? Asemenea copii sunt înfățișați numai pe cutiile de bomboane. Părul îi se ondula natural în inele mari de culoarea spicului de grâu copt. Avea ochii albaștri, sinilii mari de tot și obrajii ca păpușile de porțelan. Așa erau zugrăviți odinioară îngerii. Numai că în adâncul ochilor ei se cuibărise o tulbureală ciudată și mi-am dat seama că e groaza. Nu avea aer. Se sufoca. Va muri peste un ceas, mi-am zis convins și am simțit cum inima mi se strânge îndurerată. Fosetele amigdaliene din gâtul fetiței se contractau la fiecare inspirație, venele se congestionau, iar obrazul trandafiriu al copilului căpăta o nuanță violacee. Din capul locului observasem această nuanță, dându-mi seama ce am în față, și primul meu diagnostic în cariera de medic le-am pus exact și mai ales odată cu moașele. Ele cel puțin aveau multă experiență. Fetița are crup difteric, gâtul e prins de membrane false. În curând se va obstrua. Personalul spitalului mă înconjura tăcut în așteptare. "De câte zile e bolnavă fetița?" am întrebat. "Azi e a 5-a zi, a 5-a," răspunse maică-sa și mă priviră doi ochi pătrunzători uscați. "Crup difteric," am aruncat printre dinți felcerului, iar mamei i-am spus: "Unde ți-a fost capul până acum? Unde te întreb?" Și chiar atunci, în spatele meu răsună un glas plângăreț. "A 5-a, maică, a 5-a." Întorcând capul, am văzut o băbuță împrobodită, blajină, cu fața ca o lună plină. Bine ar fi fost fără băbuțele astea pe lume, mi-am zis, presimțind cu amărăciune primejdia, și am adăugat cu glas tare: "Matale, bunică, să taci, mă încurci aici." Adresându-mă din nou mamei, am repetat: "Unde ți-a fost capul? 5 zile? Ia spune." Deodată, trecând-o cu o mișcare automată pe fetiță în brațele bătrânei, femeia a căzut în genunchi în fața mea. "Dă-i niscai picături, rogute," rostia, lovindu-se cu fruntea de podea. "Dacă se prăpădește, mă spânzur." "Ridică-te numai decât, altfel nu mai stau de vorbă cu dumneata," i-am zis. Mama se ridică repede în foșnetul fustei largi, luă copilul din brațele bătrânei și începu să-l legene. Baba se apucă să se roage la ușciorul ușii, în vreme ce copilița răsufla ca și înainte cu un șuierat ca de șarpe. "Așa fac ei toți, fără excepție," observă felcerul. "Prostime," adăugă el tărăgănat, în timp ce mustața îi fugea într-o parte. "Adică o să moară fata?" mă întrebă mama, privindu-mă după cum mi se păru cu o crâncenă dușmănie. "O să moară.
I-am răspuns încet, dar ferm. Baba își sumese numai decât poala fustei și se apucă să-și șteargă ochii. Iar mama îmi strigă cu glas amenințător. Dă-i ceva, ajut-o, dă-i picături. Vedeam limpede ce mă așteaptă și mă țineam tare. Ce picături să-i dau? Învață-mă! Fetița se înnăbușă. Gâtlejul îi este prins. Ai ținut copilul 5 zile, l-ai nenorocit, când aveai numai 15 verste până la mine și acum ce vrei să mai fac? Matale știi mai bine, taică, se porni pe scâncit baba cu un glas prefăcut, proptindu-și capul de umărul meu stâng și din prima clipă mi-a fost nesferită. Taci odată, i-am zis și, adresându-mă felcerului, i-am cerut să ia fetița. Mama întinse moașei copilul, care început să se zbată, vrând pe semne să țipe, dar glasul îi pierise de tot. Mama sa încercă să-și apere fetița de noi, însă o dădurăm la o parte și cu ajutorul Petromaxului izbuti să mă uit în gâtul copilului. Până atunci nu văzusem în materie de angină difterică decât niște cazuri ușoare, pe care le-am și uitat. În gâtul fetiței clocoteau membranele albe ca niște fâșii rupte. Deodată expirând, mă scuipă drept în față, dar nu m-am speriat, preocupat mai departe de gândurile mele. Uite ce am să-ți spun, am zis, uimit de propriul sânge rece. Trebuie să știi adevărul, este prea târziu. Fetița moare și nimic nu-i poate ajuta afară de un singur lucru, operația. Am spus-o și m-am îngrozit de vorbele mele, dar n-am mai avut încotro. Și dacă ele se învoiesc, îmi fulgeră prin minte. Cum adică, întrebă mama copilului. Va trebui să-i tai gâtul cât mai jos și să-i introduc acolo un mic tub de argint, ca să-i dăm posibilitatea fetiței să respire. Atunci poate vom reuși să o salvăm. I-am explicat eu. Mama fetei se uită la mine ca la un nebun, apucă fetița în așa fel ca eu să nu pot pune mâna pe ea, în timp ce baba bădogăni din nou. Vino-ți în fire, nu-l lăsa să o taie, vino-ți în fire, auzi vorbă să-i taie gâtul, unde s-a mai pomenit una ca asta? Pleacă de aici, bunică, i-am zis eu cu dușmănie. Fă-i, te rog, copilului o injecție cu camfor. L-am rugat apoi pe felcer. Văzând seringa, mama nu vroia să dea copilul, dar noi i-am explicat că nu e nimic înspăimântător. Poate că o să o ajute, mă întrebă mama. Nici un pic. Atunci femeia izbucni în hohote de plâns. Potolește-te, i-am zis. Am scos ceasul din buzunar și am adăugat. Te las 5 minute să te gândești. Dacă nu vă hotărâți, după 5 minute nici eu n-am să mă mai apuc să o operez. Nu mă învoiesc, rostită ios femeia. Nu ne învoim, adăugă baba. Ei, faceți cum vreți, am încheiat eu discuția cu glas surd și mi-am zis în gând, asta e tot. Pentru mine e mai simplu așa. Le-am spus tot ce am avut de spus, le-am propus să operez copilul, uite ce mirate mă privesc moașele. Femeile nu s-au învoit să operez copilul și eu sunt salvat. Și îndată ce mi-au trecut prin minte aceste gânduri, altcineva parcă în locul meu, un glas necunoscut, străin, a rostit. Ați înnebunit? Cum adică nu vă învoiți? O să moară fetița din cauza voastră, lăsați-mă să o operez. Cum de nu vă e milă de copil? Nu, strigă din nou mama. În sinea mea mi-am zis, ce să fac? De ce insist? Dacă operez, omor copilul. Iar cu glas tare. Hai mai repede, hotărâți-vă odată. Ce stați? Haideți! Nu vedeți că au început să-i se învinețească unghiile? Nu, nu. Ei, ce să-i faci în cazul acesta? Duceți-le într-un salon să stea acolo. Felcerul le conduse pe femei printr-un coridor întunecos. Auzeam plânsetele femeilor și șuierul ce ieșea din gâtul fetiței, numai decât însă felcerul se înapoi vestindu-ne. Au zis da. Înăuntrul ființei mele am simțit ca un fel de împietrire. Cu toate acestea am rostit răspicat. Sterilizați numai decât bisturiul foarfecii cârligele sonda. În clipa următoare am traversat în fugă curtea, unde se învârteja și vuia îndrăcit viscolul. Am ajuns într-un suflet la locuința mea și, numărând clipele, am înșfăcat manualul, l-am răsfoit și am găsit schița care înfățișa o traheotomie. Acolo totul părea limpede și simplu. Un laringe deschis cu bisturiul înfipt în trahee. M-am apucat să citesc textul, dar nu înțelegeam nimic, cuvintele îmi jucau înaintea ochilor. Nu văzusem niciodată o traheotomie. Acum este prea târziu, mi-am zis, privind cu disperare albastrul viu al desenului în culori și simțind pe umerii mei o povară grea înspăimântătoare. Fără să bag în seamă viscolul de afară, m-am întors îndărât la spital. În sala de așteptare, o umbră cu fuste largi ca un clopot se lipi de mine și am auzit un glas scâncind.
Cum adică te la maică, să-i tai gâtul feticăi? Când s-a mai pomenit una ca asta? Fie mea, muiere proastă s-a învoit, dar eu nu dau voie în ruptul capului. Să o doftoricești cu picături te las, dar ca să-i tai gâtul, ba. Afară cu baba asta, am zbierat eu și am adăugat cu înverșunare. Matale ești o muiere proastă, matale și nu ea cealaltă. Cealaltă-i femeie deșteaptă. Și dacă e vorba pe așa, nimeni nu-ți cere părerea. Afară cu ea. Mașa o prinse zdravăn pe bătrână de umeri și o împinse afară din cabinet, unde reușise să se strecoare în urma mea. Gata, rosti deodată felcerul. Intrarăm în mica sală de operație și, ca printr-un văl, am văzut instrumentele strălucitoare, lampa ce lumina orbitor, mușamaua. Pentru ultima oară m-am dus la mama copilului. A trebuit să-i smulgem cu deasila fetița din brațe. Am auzit-o rostind cu glas răgușit. Bărbatul meu nu e acasă, s-a dus la oraș. Când se întoarce și o afla ce am făcut, mă omoară. Te omoară, repetă bătrâna, privind-o cu groază. Să nu le dați drumul în sala de operație, am ordonat eu și rămaserăm singuri. Personalul, eu și cu Litca, fetița, ședea pe masă în pielea goală și plângea mut. Ajutoarele mele o întinseră și o prinseră de masă. Îi spălară gâtul, îl unseră cu iod, iar eu am luat bisturiul în mână și în clipa aceea m-am întrebat, ce fac? În sala de operație stăruia o liniște adâncă. Am luat bisturiul și am tras o linie verticală pe gâtul alb plinuț. Nu se arătă nicio picătură de sânge. Am trecut a doua oară cu bisturiul peste dunga albă ce se ivise între buzele secțiunii. Din nou niciun pic de sânge. Încet de tot, străduindu-mă să-mi amintesc niște schite din atlasurile de anatomie, am început să despart țesuturile subțirele cu ajutorul unei sonde canelate și atunci, în josul plăgii, țâșni de undeva un sânge întunecat care se revărsă într-o clipă peste plagă, prelingându-se pe gât. Felcerul îl tampona, dar sângele curgea într-una. Aducându-mi aminte de tot ce văzusem în facultate, am început să comprim marginile plăgii cu pense, dar nu ajungeam la niciun rezultat. Am simțit că mă ia cu frig, fruntea mi era toată numai sudoare. În clipa aceea am regretat amarnic că urmasem facultatea de medicină, că nimerisem în acest fund sălbatic de țară. Cu furie și disperare am înfipt pensa la întâmplare undeva în preajma plăgii, am strâns-o și îndată sângele se opri. Tamponarăm cu tifon plaga care apăru în fața mea curată și absolut de neînțeles. Traheea nicăieri. Plaga mea nu semăna cu nicio schisă din carte. Încă vreo 2-3 minute în care automat, fără niciun rost, am scormonit când cu bisturiul, când cu sonda în căutarea laringelui. Spre sfârșitul acestui interval nu mai rămăsese nicio speranță. S-a isprăvit, mă gândeam. La ce bun am făcut-o? Puteam doar să nu propun operația și Litca ar fi murit liniștită la mine în spital, pe când așa va muri cu gâtul spintecat și niciodată cu nimic n-am să pot dovedi că oricum ar fi murit, că nu i-am provocat eu moartea. Fără să scoată o vorbă, Mașa îmi șterse fruntea. Trebuie să pun jos bisturiul și să spun, nu știu ce-i de făcut mai departe, mi-am zis, și ca Evea am văzut ochii mamei. Din nou am ridicat bisturiul și, fără vreun rost anume, cu o mișcare tăioasă, am mai făcut o incizie adâncă. Țesuturile se desfăcură și pe neașteptate se ivi traheea. Cârligele am aruncat atunci cu glas hârâit. Mi le întinse felcerul. Am înfipt unul de o parte, al doilea de cealaltă, iar pe al treilea l-am trecut felcerului. Acum nu vedeam altceva decât inelele cenușii ale traheei. Am înfipt acolo bisturiul și am rămas încremenit. Laringele ieșise din plagă. Am nebunit felcerul, mi-a fulgerat prin minte. Se apucase deodată să o trag afară. În spatele meu, cele două moașe scoaseră niște exclamații de uimire. Ridicând ochii, mi-am dat seama despre ce era vorba. De zăpușală, felcerul era gata să leșine și, fără să lase din mână cârligul, rupea laringele. Toate sunt împotriva mea, așa a vrut soarta, mi-am zis eu. Acum, fără doar și poate, noi am omorât-o pe Litca. Și am adăugat aspru, tot în gând. Cum ajung acasă, mă împușc. În clipa aceea, moașa șefă, care văzuse probabil multe la viața ei, se năpusti ca o pasăre de pradă asupra felcerului, îi smulse cârligul din mână și, încleștându-și dinții, îmi spuse, continuați, doctore. Felcerul se prăbuși cu zgomot pe podea, lovindu-se, dar nici nu ne-am uitat la el. Înfigând bisturiul în laringe, am introdus un tub de argint, care lunecă ușor pe trahee. Litca rămase
însă nemișcată. Aerul nu intrase în laringe, cum ar fi trebuit. Am răsuflat adânc și m-am oprit. Nu mai aveam nimic de făcut. Simțeam dorința să cer iertare nu știu cui, să mă căiesc de ușurința cu care procedasem, de faptul că m-am înscris cândva la facultatea de medicină. Stăruia o tăcere adâncă. Vedeam cum Litca se ceanozează. Eram gata să las totul baltă și să plâng, când deodată Litca se cutremură toată, scoase afară prin tubul de argint un jet de cheaguri urâte și în clipa următoare aerul îi intră șuierând în laringe. Apoi fetița a început să respire și se puse pe bocit. Tocmai atunci felcerul își reveni, se ridică, palid și transpirat, se uită îngrozit la gâtul Litcăi și îmi dădu o mână de ajutor să-l cos. Ochii mi se împăienjeneau de somn și de studoare, vedeam ca prin ceață chipurile fericite ale moașelor, iar una din ele îmi spuse: „Să știți, tovarășe doctor, ați făcut splendid operația." Crezând că râde de mine, am privit-o pe sub sprâncene. Apoi ușa se deschise larg și în sală intră o adiere de aer rece. O scoaseră pe Litca înfășurată în cearșaf și în aceeași clipă în prag se ivi mama. Ochii îi erau ca ai unei sălbăticiuni în primejdie. „Cum e?" mă întrebă. Când i-am auzit glasul, am simțit sudoarea curgându-mi pe șira spinării. Abia atunci mi-am dat seama ce s-ar fi întâmplat dacă Litca murea pe masa de operație. Dar i-am răspuns cât se poate de calm: „Fii liniștită, trăiește. Va rămâne, sper, în viață. Numai că până nu-i scoatem tubul acela, nu o să vorbească de fel, vă spun asta ca să nu vă speriați." Deodată răsări ca din pământ băbuța. Se închină la clanța ușii, la mine, la tavan. Dar nu m-am mai supărat pe ea. M-am întors, dând dispoziții să-i se facă Litcăi o injecție cu oleu camforat și cineva să stea mereu de gardă la patul ei. După care m-am dus acasă, traversând din nou curtea. Îmi amintesc că în birou ardea o lumină verzuie. Pe masă era deschis tratatul lui Doderlein și am zărit aruncate în neorânduială câteva cărți. M-am apropiat de canapea, îmbrăcat cum eram, m-am întins și nu am mai văzut nimic, cufundându-mă într-un somn adânc, fără vise. Trecu o lună, trecură două. Am văzut multe, unele cazuri și mai grave decât al Litcăi. Ba chiar și uitasem de el. În jurul meu se așternează zăpada, numărul bolnavilor care veneau la consultații creștea mereu. Într-o zi, era după anul nou, în cabinetul meu intră o femeie ținând de mână o fetiță atât de înfofolită și îmbrobodită, încât părea rotundă. Ochii femeii străluceau de fericire. M-am uitat mai atent și am recunoscut-o. „Aha, Litca, ei, cum merge?" „Bine, ce să zic." Îi scoaseră probada ca să-i lase gâtul liber. Copila se ferea de mine, speriată, totuși am reușit să-i ridic bărbia și să o examinez. De-a lungul gâtului trandafiriu se întindea o cicatrice cafenie verticală și două transversale, subțirele de la suturi. „Totul e în ordine," am spus. „Nu mai e nevoie să veniți." „Vă mulțumesc, domnule doctor, vă mulțumesc din suflet," zise mama și-i porunci Litcăi. „Spune-i lui Nenea mulțumesc." Litca însă nu binevoi să-mi adreseze niciun cuvânt. N-am mai văzut-o niciodată. Începusem să o uit. Numărul bolnavilor mei la consultații creștea într-una. Într-o bună zi am examinat 110 pacienți. Începusem consultațiile la orele 9 dimineața, iar ultimul bolnav ieși din cabinet la 8 seara. În timp ce îmi scoteam halatul, clătinându-mă, moașa, felcerița șefă, îmi spuse: „Pentru afluența asta de pacienți să fiți recunoscător traheotomiei. Știți ce vorbește lumea prin sate? Ci că atunci când v-au adus-o pe Litca, i-ați pus în locul gâtlejului ei un gâtlej de oțel și l-ați cusut. Oamenii se duc special în satul acela să se uite la fetiță. Așa că v-a mers faima, doctore. Vă felicit." „Și trăiește așa cu gâtlej de oțel?" m-am interesat eu. „Așa. Dar trebuie să vă spun, doctore, sunteți grozav și operați cu atâta sânge rece, o splendoare." „Da. Trebuie să știi că niciodată n-am emoții," am zis, dându-mi seama însă că de obosit ce sunt, nu mi-e rușine de minciuna mea. Mi-am ferit doar ochii de privirea ei, mi-am luat rămas bun și m-am dus acasă. Ningea cu fulgi mari, zăpada se așternea pretutindeni, felinarul de la intrarea spitalului era aprins și casa mea se înălța singuratică, tăcută și semeață. Iar eu traversam curtea, râvnind la un singur lucru: să dorm. 1925
Botezul focului. Zilele treceau în zbor la spitalul X și puțin câte puțin începusem să mă obișnuiesc cu noua mea viață. Prin sate țăranii tot mai melițau in, drumurile rămâneau impracticabile și la consultații veneau cel mult 5 bolnavi pe zi. Serile eram liber și mi le petreceam cercetând biblioteca, citind manuale de chirurgie și stând îndelung, singur, la ceaiul de seară, lângă samovarul ce-și îngâna încetișor cântecelul. Ploua zile și nopți în șir și stropii grei băteau fără istov darabana pe acoperișul casei. Auzeam cum toarnă în dreptul ferestrei șuvoiul de apă curgând cu zgomot prin șgheab într-un hârdău. Afară era noroi, ceață și un întuneric beznă în care singurele pete de lumină palide și difuze erau felinarul de lângă poartă și ferestrele casei unde locuiau felcerul și moașele. Într-o seară ca asta ședeam în cabinet, aplecat asupra unui atlas de anatomie topografică. În jur domnea o liniște adâncă, doar a rare ori tulburată de șoareci care ronțăiau în spatele bufetului din sufragerie. Am citit până când ploapele grele ostenite începură a-mi da în gene. În cele din urmă, căscând, am împins la o parte atlasul, hotărât să merg la culcare. Întinzându-mă și savurând dinainte un somn liniștit în zgomotul și răpăit ielile ploii, am trecut în dormitor, m-am dezbrăcat și m-am culcat. N-am apucat să-mi pun capul pe pernă, că în fața ochilor din negura visului se ivi chipul Anei Prohorova, o fată de 17 ani, din satul Toropovo. Anei trebuia să-i se facă o extracție dentară. Apoi, la fel de ireal, trecu silueta lui Demian Lukic, felcerul. Ținea în mână un clește sclipitor. Mi-am amintit atunci cum felcerul, având slăbiciune pentru stilul ales, bombastic, în vorbire, spune în loc de altfel, altmintrele. Am zâmbit ironic și am adormit de-a binelea. Dar, cel mult peste o jumătate de oră, m-am trezit brusc, de parcă cineva m-ar fi tras de mână. M-am așezat în capul oaselor și, scrutând speriat întunericul din odaie, am tras cu urechea. Cineva bătea stăruitor cu strășnicie în ușa de la intrare și din capul locului ciocăniturile acelea mi s-au părut rău prevestitoare. Da, cineva bătea la ușa locuinței mele. Apoi ciocăniturile conteniră, se auzi zdrângănind cârligul ce fereca intrarea de jos, răsună întâi glasul bucătăresei, după aceea un altul nedeslușit îi răspunse, apoi cineva urcă scara în scârțitul treptelor, trecu încetișor pe lângă cabinet și ciocăni la ușa dormitorului. Cine e acolo?" Eu sunt Axinia," îmi răspunse o șoaptă respectuoasă. Sunt de gardă. Ce vrei?" Ana Nicolaevna m-a trimis după dumneavoastră. A zis să veniți cât mai repede la spital." Ce s-a întâmplat?" am întrebat, simțind cum mi se strânge inima. Păi ne-au adus o femeie din Dulcevo. Au apucat-o durerile facerii și cam de rău cu ea. Uite, a și început, îmi fulgeră prin minte, în timp ce nu izbuteam să învâr picioarele în pantofii aliniați lângă pat. Drace! Chibriturile nu se aprind, mai devreme sau mai târziu tot trebuia să se întâmple. Doar nu o să am baftă toată viața să-mi vină numai laringite și gastrite. Bine, du-te și spune-le că vin îndată, am strigat, ridicându-mă din pat. Pașii Axiniei se depărtară clămpănind pe scări și din nou jos se auzi zdrângănitul cârligului de la ușă. Somnul împierica prin farmec. Cu degetele tremurânde am aprins grăbit lampa și am început să mă îmbrac. 11:30. Ce-o fi având femeia aceea de zice Axinia că-i cam de rău cu ea? O fi vorba de o poziție anormală a fătului, bazin prea îngust? Sau poate ceva și mai grav, te pomenești că va fi nevoie de forceps. Ce-ar fi să o trimit la oraș, la centrul raional? Nu, imposibil. Toți o să înceapă, halal doctor, nimic de zis. Și apoi nici n-am dreptul să procedez astfel. Nici vorbă, trebuie să intervin eu, dar cum? Naiba știe. Are să fie vai și amar dacă mă pierd. Pe deasupra mă fac de râs în fața moașelor. Dar mai întâi să văd cum stă cazul, nu merită să fac nervi înainte de vreme. M-am îmbrăcat, mi-am aruncat pe umeri paltonul și, sperând în sinea mea că totul se va termina cu bine, am rupt-o la fugă prin ploaie spre clădirea spitalului, pe niște scânduri așezate anume care clămpăneau. În dreptul intrării, în semi-întuneric, era trasă o căruță și am auzit cum calul lovea cu copita în scândurile putrede.
Matale, ai adus lehuza?" întrebai fără noimă mămâia care trebăluia pe lângă cal. Noi, cum să nu, noi, taică," îmi răspunse plângărețul un glas de muiere. Cu toate că era noapte târziu, am găsit în spital un dute vino și o atmosferă de agitație. În sala de așteptare era aprinsă lampa Petromax. Într-un coridor mic ce ducea la secția maternitate, trecu pe lângă mine grăbită Axinia cu un lighean în mâini. Deodată din spatele ușii răzbi un geamăt slab care amuți în clipa următoare. Am deschis ușa și am intrat în sala de nașteri. Lampa din tavan lumina viu o cameră nu prea mare, văruită. Pe un pat așezat în apropierea mesei de operație era întinsă o tânără femeie, învelită cu pătura până la bărbie. Avea chipul schimonosit de durere, iar șuvițele de păr ude îi se lipiseră de frunte. Cu termometrul în mână, Ana Nicolaevna pregătea o soluție într-un irigator, în timp ce Pelagia Ivanovna, cealaltă moașă, scotea dintr-un dulap cearșafuri curate. Rezemat cu spatele de perete, felcerul stătea într-o atitudine napoleoniană. Văzându-mă, toți trei se înviorară, iar Lehuza deschise ochii și, frângându-și mâinile, se porni din nou să geamă jalnic și chinuit. Ei, care e situația?" am întrebat eu însumi mirat de tonul meu atât de calm și de ferm. Poziție transversală," îmi răspunse scurt Ana Nicolaevna, continuând să adauge apă în soluție. Așa?" am zis și m-am încruntat. Ia, hai să vedem." Axinia, tovarășul doctor trebuie să se spele pe mâini," striga atunci Ana Nicolaevna. Avea chipul solemn și grav. În timp ce apa curgea și roaie, luând clăbucul de pe mâinile mele, roșii de atâta frecat cu peria, îi puneam Anei Nicolaevna niște întrebări cu totul lipsite de importanță, care sunau cam așa: e mult de când a fost adusă femeia? De unde este de fel? Pelagia Ivanovna dădu la o parte pătura, iar eu, așezându-mă pe marginea patului, am început să palpez ușor pântecele umflat. Femeia gemea, se întindea cât era de lungă și înfigea degetele în cearșaf și îl mototolea. Mai încet, potolește-te, mai rabdă, îi ziceam eu, lipindu-mi cu grijă mâinile de pielea fierbinte și uscată. De fapt, după ce Ana Nicolaevna, experimentată cum era, însuflase despre ce este vorba, examenul meu nu mai avea niciun rost. Oricât aș fi palpat pântecele femeii, tot nu aflam mai mult decât aflase Ana Nicolaevna. Diagnosticul ei, desigur, era exact: poziție transversală a fătului. Diagnosticul a fost stabilit și mai departe, încruntându-mă, continuam să palpez pântecele femeii din toate părțile, uitându-mă cu coada ochiului la cele două moașe, amândouă grave și concentrate, și în ochii lor am citit aprobarea acțiunilor mele. Într-adevăr, gesturile îmi erau ferme, precise, exacte, iar tulburarea ce pusese stăpânire pe mine, m-am străduit să o ascund cât mai adânc, să nu se arate sub niciun chip. Bun, am zis cu un oftat, ridicându-mă, întrucât nu mai aveam ce vedea pe din afară. Să o examinăm puțin local. Din nou am citit aprobarea în ochii Anei Nicolaevna. Axinia! Și din nou se porni să curgă apa. Ei, uite, acum ar trebui să citesc din Dodderline, îmi spuneam în sinea mea amărât în timp ce îmi săpuneam mâinile. Dar, din păcate, era cu neputință să o fac chiar atunci. Și apoi, cu ce m-ar mai fi ajutat în clipa aceea? După ce am dat jos clăbucul gros și mi-am limpezit mâinile, mi-am uns degetele cu iod. Apoi un cearșaf curat foșni sub degetele Pelagiei Ivanovna și, plecându-mă spre lehuză, am început cu prudență temătoare examenul local. În minte mi-a părut fără voie sala de operație a Clinicii Universitare de Obstetrică. Becuri electrice cu globuri mate luminează viu. Pardoseala din mozaic e sclipitoare, pretutindeni robinete și tot felul de instalații scânteietoare. Asupra unei lehuze sta plecat un asistent al profesorului, îmbrăcat cu un halat alb caneaua, iar în jurul lui trei externi, ajutoarele sale, apoi medici care își fac lucrările practice și o droaie de studenți. Totul se desfășoară de minune, fără niciun pericol și cu multă lumină în jur. Pe când aici sunt singurel, asist o femeie care se chinuiește cumplit. Răspund pentru viața ei. Cum să o ajut? Nu știu, întrucât la viața mea am văzut numai 2 nașteri, în clinică, și erau perfect normale. În momentul de față fac o investigație, palpez, ceea ce însă nu e de niciun ajutor, atât pentru mine cât și pentru lehuză. Nu înțeleg absolut nimic, nu pot palpa ca lumea ceea ce se întâmplă în lăuntrul ei și ar fi timpul să iau o hotărâre. Poziție transversă. Și dacă e poziție transversă, înseamnă că se impune întoarcerea fătului. Nu se putu stăpâni
și zise ca pentru sine Ana Nicolaevna. Un medic bătrân cu experiență s-ar fi uitat chiorâș la ea pentru faptul că se bagă cu concluziile ei. În ce mă privește însă nu sunt un om supărăcios. Da, am confirmat semnificativ, întoarcerea. Și îndată prin fața ochilor minții începură să mi se perinde paginile manualului lui Doderlein. Întoarcere dreaptă, întoarcere combinată, întoarcere pagini și iar pagini, toate cu ilustrații. Un bazin de femeie, prunci cu trupurile strâmbate, turtite și capete uriașe. O mânuță care atârnă ca o cârpă, înnodată. Și doar citisem recent din cartea asta. Ba, am mai și subliniat unele fraze căutând să pătrund cu luarea minte fiecare cuvânt, să-mi închipui în gând corelația dintre organele procedeele care trebuiesc aplicate. Și în timp ce citeam, mi se părea că textul mi se întipărește pentru totdeauna în minte. Acum însă, din tot ce am citit, îmi reamintesc limpede o singură frază. Poziția transversă este o poziție cu totul nefavorabilă. Ce-i drept e drept. Cu totul nefavorabilă atât pentru femeia care naște, cât și pentru medicul care cu 6 luni în urmă a ieșit de pe băncile facultății de medicină. Ei, eu zic să începem, am spus ridicându-mă. Chipul Anei Nicolaevna se însufleți. Demian Lucici, se adresă ea felcerului, pregătește-te, rog, masca de cloroform. Grozav a făcut că a spus-o, pentru că eu nu știam prea bine dacă intervenția asta se face cu anestezie sau fără. Da, sigur că se face cu anestezie, altfel nici nu se poate. Oricum trebuie să-mi arunc un ochi în Doderlein, să văd ce scrie. Și după ce m-am spălat pe mâini am zis, bun, pregătiți totul pentru anestezie. Instalați femeia pentru intervenție, mă întorc îndată numai să-mi iau țigările de acasă. Duceți-vă, aveți tot timpul, îmi răspunse Ana Nicolaevna. M-am șters pe mâini, infirmiera îmi aruncă pe umeri mantaua și fără să o îmbrac ca lumea am dat o fugă până acasă. Am aprins lampa în cabinet și uitând să-mi scot căciula, m-am repezit la dulapul cu cărți. Iată Doderleinul, obstetrica operatorie, răsfoiesc în grabă paginile lucioase. Întoarcerea fătului constituie întotdeauna o operație primejdioasă pentru mamă. Încerc o senzație neplăcută de frig de-a lungul șirei spinării. Pericolul principal constă în eventualitatea unei perforări spontane a uterului. Spontane. În cazul când, introducând mâna în uter, datorită fie unui uter îngust, fie contractării pereților acestuia, obstetricianul întâmpină unele dificultăți în acțiunea întreprinsă pentru a pătrunde până la piciorușul fătului, el trebuie să renunțe la oricare alte încercări de a efectua întoarcerea. Bine. Dacă, să zicem, printr-o minune oarecare voi reuși să stabilesc prezența acestor dificultăți și voi renunța la oricare alte încercări, ce am să mă fac, vă întreb, cu femeia din Dulcevo, căreia i s-a și aplicat la ora asta masca de cloroform. Mai departe. Este cu desăvârșire contraindicată încercarea de a pătrunde spre piciorușele fătului de-a lungul spinării. Vom lua în considerație această indicație. Se consideră greșită încercarea de a apuca piciorușul în porțiunea lui superioară, întrucât aceasta poate avea ușor, drept rezultat, o răsucire în axa fătului, ceea ce duce uneori la o schilodire gravă a acestuia și, drept urmare, la cele mai triste consecințe. Triste consecințe. Cuvinte puțin cam nelămurite, dar foarte impunătoare. Dar dacă bărbatul femeii din Dulce vor rămâne văduv? Mi-am șters fruntea sudată, mi-am luat inima în dinți și, trecând peste toate aceste pasaje înspăimântătoare, m-am străduit să rețin numai esențialul. Ce trebuie să fac, de fapt, cum și unde să introduc mâna. Dar, parcurgând rândurile manualului, dădeam iar și iar de alte fraze terifiante. Îmi săreau în ochi. Având în vedere marea primejdie a unei perforări, întoarcerea internă și cea combinată constituie operațiuni ce trebuie privite ca fiind pentru mamă cele mai primejdioase intervenții obstetricale. Și în chip de acord final, cu fiecare ceas de întârziere, primejdia crește. Ajunge. Lectura și-a dat roadele. În capul meu totul s-a încălcit definitiv, m-am convins într-o clipă că nu înțeleg o boabă și, în primul rând, că habar n-am care anume din aceste întoarceri am să o aplic. Combinată, necombinată, dreaptă sau vreo alta. Las cartea lui Doderlein și mă cufund într-un fotoliu, străduindu-mă să-mi adun gândurile. Apoi mă uit la ceas drace. Constat că sunt acasă de 12 minute și dincolo sunt așteptat. Cu fiecare ceas. Ceasurile sunt formate din minute, iar în asemenea împrejurări, minutele fug ca vântul.
Arunc cât colo Doderline-ul și alerg înapoi la spital. Acolo totul era gata pentru intervenție. Felcerul stătea în picioare lângă o măsuță, pregătind masca și sticluța cu cloroform. Lecuza era întinsă pe masa de operație. Gemetele ei neîntrerupte răsunau în tot spitalul. Rabdă, mai rabdă puțin, bolborosea prietenoasă Pelagia Ivanovna, aplicându-se spre femeie. Îndată domnul doctor îți va alina durerea și te va ajuta. Of, nu mai pot, nu mai pot, n-am să rezist. Nu te teme, mormăia Mașa pe același ton, ai să reziști. Acuși îți dăm să miroși o doctorie și n-ai să simți nimic. Apa porni să curgă cu zgomot din robinete, iar Ana Nicolaevna și cu mine începurăm să ne spălăm mâinile și brațele până la cot. Și în timp ce femeia gemea și țipa, Ana Nicolaevna îmi povesti cum făcea întoarcerile predecesorul meu, chirurg cu experiență. O ascultam cu nesaț, silindu-mă să nu-mi scape niciun cuvânt. Și aceste 10 minute mi-au dat mai mult decât tot ceea ce citisem la obstetrică pentru examenul de stat, când tocmai la acest obiect am luat foarte bine. Din unele cuvinte disparate, fraze abrupte sau aluzii aruncate într-o doară, am aflat acel esențial absolut necesar, ceea ce nu găsești în nicio carte. Și pe când îmi ștergeam cu un tifon steril mâinile, perfect de albe și curate, m-am simțit plin de hotărâre, iar în mintea mea se contură un plan limpede și ferm. Întoarcere combinată sau necombinată, acum nu mai este cazul să mă gândesc la astfel de amănunte. În clipa de față, toate aceste cuvinte savante nu au niciun rost. Un singur lucru este important. Trebuie să introduc în uter mâna, cu cealaltă să ajut din afară întoarcerea și, bazându-mă nu pe știința din cărți, ci pe simțul măsurii, fără de care medicul nu face doi bani, să aduc jos cu băgare de seamă, dar în același timp insistent, un picioruș și, trăgând de el, să scot copilul. Trebuie să fiu calm și precaut și totodată foarte hotărât și fără umbră de teamă. Pune-i masca, i-am ordonat felcerului și am început să-mi ung degetele cu iod. Pelagia Ivanovna încrucișă îndată mâinile lehuzei, iar felcerul puse masca pe chipul ei chinuit. Din sticluța de un galben închis începu să picure cloroformul. Un miros dulceag grețos se răspândi prin cameră. Atât felcerul cât și moașele aveau întipărită pe față o expresie gravă, inspirată parcă. A! Țipă dintr-o dată femeia. În clipele ce urmară se smuci spasmodic, silindu-se să-și smulgă masca de pe față. Țineți-o! Pelagia Ivanovna o apucă de mâini și o întinse la loc, apăsându-i pieptul. Sucindu-și obrazul ca să scape de mască, femeia mai țipă de câteva ori, dar tot mai rar, mai rar. Apoi mormăi surd. A, dăm drumul! A, după aceea tot mai slab, mai slab. Și, în cele din urmă, în odaia albă se înstăpâni tăcerea. Picăturile străvezii cădeau mereu pe tifonul alb. Cum e pulsul Pelagiei Ivanovna? Bun. Pelagia Ivanovna ridică mâna lehuzei și îi dădu drumul. Mâna cade inertă ca o bucată de lemn pe cearșaf. Săltând ușor masca, felcerul examinează pupila femeii. Doarme. O băltoacă de sânge. Mâinile îmi sunt mânjite până la cot. Pete de sânge pe cearșafuri. Cheaguri roșii și bucăți de tifon mototolite roșii. Pelagia Ivanovna a și început să scuture pruncul. Să-l lovească ușurel cu palma. Axinia zdrângăne cu căldările, umple cu apă ligianele. Pruncul este cufundat ba în apă rece, ba în apă caldă. Tace, iar capul îi se bălăbăne în toate părțile, de parcă s-ar ține de un firicel de ață. Deodată însă se aude un fel de scârțit sau oftat, urmat de cel dintâi țipăt slab răgușit. E viu, e viu!" Mormăie Pelagia Ivanovna, culcându-l îndată pe o pernă. Și mama trăiește. Din fericire, nu s-a întâmplat nimic rău. Acum îi iau și eu pulsul. Da, e un puls regulat, precis, iar felcerul îi atinge umărul, o scutură ușurel și spune: Hai, tușă, hai, trezește-te! Cearșafurile însângerate sunt date la o parte și, după ce o acoperă repede cu altul curat, felcerul și cu Axinia o duc pe mamă într-un salon. Pruncul, înfășat, pleacă și el pe perna lui. Fețișoara cafenie și zbârcită este încadrată de albul bonețelei, iar piuitul său jalnic și subțirel nu mai contenește. Apa curge din robinetele spălătoarelor. Ana Nicolaevna și-a prins o țigară, trage cu lăcomie fumul în piept, se înneacă și tușește. Ați făcut bine întoarcerea, doctore, cu multă siguranță, aș zice. Îmi frec conștiincios mâinile cu peria și mă uit la ea cu coada ochiului. Nu cumva râde de mine. Dar pe chipul ei
Citesc o expresie sinceră de mândrie și satisfacție. Inima mi-e plină de bucurie. Privesc dezordinea albă și însângerată din jur, apa înroșită din lighean și mă simt învingător. Undeva însă, adânc de tot, mă roade viermele îndoielii. Să vedem ce se va întâmpla mai departe, zic eu. Ana Nicolaevna se uită la mine mirată. Ce să se întâmple? Totul este cum nu se poate mai bine. Mor mai ceva în doi peri drept răspuns. De fapt, aș fi vrut să-i spun. Mă întreb, oare mama copilului n-a pățit nimic? Nu i-ai fi pricinuit vreun traumatism, vreo perforare în timpul intervenției? Gândul acesta mă chinuie surd. Dar cunoștințele mele în obstetrică sunt prea confuze, prea teoretice și trunchiate. O perforare? Oare cum trebuie să se manifeste? Și când va da de știre dacă s-a produs acum pe loc sau poate mai târziu? Nu, mai bine să nu mă aventurez pe această temă. Ei, câte nu se pot întâmpla, spun cu glas tare. Nu este exclusă eventualitatea unei infecții. Repet la întâmplare o frază din nu știu care manual. Aha, la asta vă referiți, îmi răspunse calm, tărăgănat Ana Nicolaevna. Cu ajutorul lui Dumnezeu nu o să se întâmple nimic. Și apoi de unde? Totul-i steril, curat. Când m-am întors acasă era trecut de 1 noaptea. În cabinet, pe masă, chiar în pata de lumină, ce cade de la lampă, rămăsese netulburat tratatul lui Doderlein, deschis la capitolul Primejdiile întoarcerii. Am mai stat cam un ceas răsfoind paginile și sorbindu-mi ceaiul rece. Și atunci s-a întâmplat un lucru din calea afară de interesant. Toate pasajele, obscure până atunci, le-am priceput deodată perfect, de parcă se revărsase o lumină peste ele, și acolo, la lumina lămpii, noaptea, în acest colț pierdut de țară, am înțeles ce înseamnă adevărata știință. La țară poți câștiga o experiență imensă, gândeam eu, gata să adorm. Atâta doar că trebuie să citești cât mai mult cu putință. 1925. Vifornița. Scoate urlete de fiară, ori ca un copil scâncește. Din poezia Seară de iarnă de Alexandr Sergeevici Pușkin, în românește de Alexandru Filipide, Biblioteca pentru toți, pagina 109. Cum a început toată povestea asta? După spusele atot știutoarei Axinia, întâi impegatul Palcikov, domiciliat la Șalometievo, s-a îndrăgostit de fata agronomului. Era o dragoste înflăcărată, care mistuia sărmana lui inimă. Îndrăgostitul plecă la centrul județean Gracevca, unde își comandă un costum de haine. Costumul a ieșit o capodoperă și nu este deloc exclus ca dungile gri să fi hotărât soarta nefericitului tânăr. Fata agronomului consimți să se mărite cu el. În ce mă privește, fiind medicul spitalului dintr-o circumscripție a guberniei, după ce i-am amputat piciorul fetei care nimerise într-o meliță, m-am acoperit într-atât de glorie, încât, sub povara celebrității mele, eram cât pe ce să-mi pierd viața. Pe un drum de sanie bătătorit veneau la mine pentru consultație câte 100 de țărani pe zi. Nu apucam nici să mănânc la prânz. Aritmetica este o știință necruțătoare. Să presupunem că fiecare pacient al meu din cei 100 îmi răpea numai 5 minute. Numai 5. 500 de minute, ceea ce înseamnă 8 ore și 20 de minute. În șir, notați, vă rog. Unde mai pui că aveam un staționar cu 30 de paturi și unde mai pui că operam. În concluzie, când ieșeam din spital la orele 9 seara, nu mai ardea nici de mâncare, nici de băut și nici de somn. Un singur lucru vroiam, să nu vină careva să mă cheme la vreo naștere. Și pe puțin, de 5 ori în decurs de 2 săptămâni, m-au luat în toiul nopții pe drum de sanie. Ochii mi erau lăcrămoși și încercănați, iar deasupra rădăcinii nasului se așternuse o cută verticală care semăna cu un vierme. Noaptea, ca într-un fel de ceață difuză și mișcătoare, visam operații nereușite, coaste dezgolite, iar mâinile mele pline de sânge omenesc, și mă trezeam scăldat de o sudoare rece lipicioasă, cu toate că soba olandeză din dormitorul meu era încinsă. La vizită pășeam impetuos, iar în urma mea, în trap pătut, veneau felcerul, o felceriță și 2 infirmiere. Oprindu-mă lângă patul omului, care, topit de febră și de boală, răsufla jalnic ca nevoie, storceam din creierul meu tot ce se putea stoarce, tot ce poseda el. Degetele mele bâșbâiau pe pielea uscată, mistuită, parcă de flăcări, mă uitam în pupilele bolnavului,
îi ciocăneam coastele, ascultam cum în adâncul pieptului îi bate tainic inima și un singur gând mă chinuia, cum să-l salvez? Și pe ăsta, pe toți să-i salvez. Lupta nu contenea aproape deloc. Zi de zi începea dis de dimineață la lumina palidă a zăpezii și se încheia în clipirile galbene ale lămpii Petromax. Aș fi curios să știu cum se vor isprăvi toate astea, îmi spuneam eu noaptea. Oare așa or să vină ei cu Sania și în ianuarie, și în februarie, și în martie? Am scris la Gracevca amintind celor de acolo politicos că în circumscripția sanitară X se cuvine să mai fie numit încă un medic. Scrisoarea mea o porni la drum în sanie țărănească, plutind pe oceanul neted al omătului cale de 40 de verste. Peste 3 zile sosi răspunsul. Desigur, scria acolo negreșit, dar nu acum. Deocamdată nimeni nu vrea să vină la X. În încheiere, scrisoarea conținea câteva aprecieri măgulitoare la adresa activității mele, precum și urări de noi succese. Înaripat de aceste aprecieri și urări, m-am apucat să tamponez, să vaccinez cu ser antidifteric, să deschid abcese de proporții monstruoase, să aplic pansamente gipsate, etc. Marți sosiră 111 bolnavi, față de cei 100 de până atunci, și am isprăvit cu consultațiile la orele 9 seara. Am adormit, străduindu-mă să ghicesc câți vor veni a doua zi, miercuri, și am visat că sosiseră 900. Dimineața se uita pe fereastra dormitorului meu, albă din calea afară. Am deschis ochii și nu puteam să înțeleg ce anume m-a trezit. Apoi mi-am dat seama, cineva ciocănea la ușă. Doctore, am recunoscut eu glasul Mașei Pelageia Ivanovna. V-ați sculat? Mhm, i-am răspuns cu o voce fioroasă de adormit ce eram. Am venit să vă spun să nu vă grăbiți la spital, n-au sosit decât 2 bolnavi. Dumneata glumești? Pe cuvântul meu afară e viscol, doctore, viscol, repetă ea radioasă, vorbind tot timpul în gaura cheii. Ăștia 2 au măsele cariate. Extracțiile are să le facă Demian Luchici. Nu zău. De surprins ce eram, am sărit fără niciun rost din pat. A fost o zi grozavă. După ce am isprăvit cu vizita, m-am plimbat până la prânz prin vastele mele apartamente. Medicului îi era rezervată o locuință compusă din 6 camere, parter, etaj, 3 camere sus, iar celelalte 3 și bucătăria la parter. Am fluierat arii din opere, am fumat și am bătut darabana în geamuri. Afară se petrecea un lucru pe care nu avusesem încă ocazia să-l văd. Dispăruseră și cerul și pământul. Vârtejuri și învolburări albe în lung și în lat, și pieziși și curmeziși. Ai fi zis că se joacă dracul cu niscai praf de dinți. La amiază i-am dat porunca Axiniei, care îndeplinea funcția de bucătăreasă și femeie de serviciu pe lângă locuința medicului, să pună apa la încălzit în 3 căldări și un cazan. O lună de zile nu mă spălasem ca lumea. După care eu și Axinia scoaserăm din cămară o albie de proporții uriașe, o instalarăm în bucătărie pe podea. De baie, desigur, nici nu putea fi vorba la X. În spital erau, dar defecte. Pe la orele 2, vârtejurile ce se învolburau prin fața ferestrei se răriră considerabil, iar eu ședeam în copaie gol pușcă și cu capul numai clăbuc. Așa înțeleg și eu, mormăiam cu desfătare, turnându-mi pe spate apă fierbinte. Așa înțeleg și eu. După aia o să luăm masa, iar apoi o să tragem un pui de somn. Dacă reușesc să dorm pe săturate, mâine pot veni 150 de bolnavi, n-au decât. Ce noutăți mai sunt, Axinia? Axinia ședea în dosul ușii, așteptând să-i sprăvesc cu operația împăierii. Impegatul de la Șalometievo o sensoară, îmi servia prompt. Nu spune, ea e de acord? Este, zău dacă vă mint, e îndrăgostilul ea, urma Axinia cu glas cântat, zângănind cu niște vase. Mireasa cum e drăguță? O frumusețe rară, blondă, subțirică, ea te uită. În clipa aceea se auziră bubuituri în ușă. Posomorât, am turnat apă peste mine și am ciulit urechea. Medicul face baie, lămurea pe cineva Axinia cu același glas cântat. Mormăia o voce de bas. Aveți un bilet, domnule doctor, mă vestia apoi Axinia pițigăiat pe gura cheii. Întinde-mi-l prin ușă. Ridicându-mă din copaie, zgribulit și supărat foc pe soarta nedreaptă, am luat din mâinile Axiniei un plic cam umed. Pe dracu, ghem, nu plec nicăieri, rămân în copaie, sunt și eu om, la urma urmei. Mi-am zis nu tocmai convins și, lăsându-mă din nou în albie, am despăturit biletul. Stimate coleg, uriaș semn de exclamație. Te impl, tăiat cu o linie. Vă rog insistent să veniți de urgență. Bolnava de sex feminin, în urma lovirii cu capul, prezintă hemoragie din
Cavita tăiat cu o linie, din gură și din nas. Fără cunoștință, nu pot face față, rog insistent, caii foarte buni, pulsul prost de tot. Oleu camforat avem, doctor, semnătura indescifrabilă. N-am noroc în viață, mi-am zis cu adâncă mâhnire, uitându-mă la lemnele care ardeau vesel în sobă. Cine a adus biletul, un bărbat? Da, un bărbat, să vină aici. Când se ivi în ușă, mi se păru că am în fața mea un roman din antichitate. Asta din cauza coifului strălucitor pe care și-l pusese peste căciula cu clape. Omul avea o șubă din blană de lup și odată cu intrarea lui în bucătărie mă izbi un șuvoi subțire de frig. De ce porți coif?" l-am întrebat, acoperindu-mi cu un ceașaf trupul spălat numai pe jumătate. Sunt pompier la Șalometievo. Avem acolo o unitate de pompieri," îmi răspunse romanul. Cine-i doctorul ăsta care îmi scrie?" A venit ca invitat la agronomul nostru, un medic tânăr. A dat o nenorocire peste noi, o mare nenorocire." Cine e femeia accidentată?" Logotnica impegatului nostru." Aoleu, făcu Axinia de cealaltă parte a ușii. Cum s-a întâmplat?" Am auzit cum Axinia se lipit cu trup cu tot de ușă. Ieri au avut logodna, iar după logodnă impegatul a vrut să o plimbe pe viitoarea lui soție cu Sania. A înhămat un trăpaș tinerel, a așezat-o pe fată în Sanie și paciție drumul. Trăpașul a luat o razna din capul locului. Mireasa de zdruncinătură s-a lovit cu capul de stâlpul porții și a zburat din Sanie. Grozavă nenorocire, nici n-am cuvinte să spun. Pe impegat nu lăsăm singur o clipă, nu cumva să se spânzure. Și-a pierdut mințile de durere. După cum vezi, fac baie, am zis eu jalnic. De ce n-au adus-o aici? Și zicând acestea, mi-am turnat apă în cap și tot clăbucul a curs în covată. Cu neputință, stimate cetățene, doctor, rosti cu aprindere pompierul și împreunându-și mâinile ca pentru rugăciune urma. E absolut cu neputință, moare fata. Păi cum să mergem, e viscol afară. S-a liniștit, nu vedeți? S-a liniștit de tot. Cai sprinten, într-un ceas suntem la Șalometievo. Cu un geamăt blând am ieșit din copaie, mi-am mai turnat cu înverșunare 2 căldări de apă, apoi, stând pe vine la gura căscată a sobei, îmi tot vreau capul în ea să-l usuc cât de cât. De bună seamă n-am să scap fără o congestie pulmonară. O dublă congestie după asemenea voiaj. Și ce-i mai important? Ce mă fac cu ea, cu logodnica? Medicul ăsta, se vede și din bilet, are și mai puțină experiență decât mine. Eu nu știu nimic, doar că am mai învățat câte ceva în cele 6 luni de când mă aflu aici. El nici atâta. Pe semne că mai ieri a ieșit de pe băncile facultății. Și pe mine mă ia drept medic cu experiență. Reflectând astfel, nici nu știu când m-am îmbrăcat. Și nu era un ritual simplu. Pantaloni, bluză, păslari, peste bluză o scurtă de piele, peste scurtă palton, peste palton șubă din blană de oaie, căciulă, geantă cu cofeină, oleu camforat, morfină, adrenalină, pense hemostatice, pansamente sterile, feșe, tifon, seringă, sondă, browning, țigări, ceas, stetoscop. La ieșirea din sat mi se păru că nu-i chiar prăpăd afară, deși se întuneca și ziua era pe sfârșite. Viscolea mai puțin parcă pieziș într-o singură direcție din dreapta, așa încât vântul îmi sufla în obrazul drept. Grupa primului cal nu o vedeam, o acoperea pompierul care se înălța ca un munte în fața mea. Caii o porniră într-adevăr sprinten unul în urma celuilalt și mica Sanie înainta legănându-se la hopuri. Tolănit în ea m-am încălzit pe dată. M-am gândit la dubla congestie pulmonară, apoi la fată, care s-ar putea să aibă o fisură a osului cranian pe dinăuntru și o așchie de os să se fi înfipt în creier. Caii sunt ai pompierilor?" am întrebat înfoforit în gulerul de oaie. Mhm, încuvință mormăind vizitiul meu, fără să se întoarcă. Dar doctorul ce a făcut până acum? Păi dumnealui, vezi, doamne, se pricepe la bolile venerice. Mhm. Vui viscolul în crângul apropiat, apoi șuieră dintr-o parte și porni să toarne din nou zăpadă mai vârtos. Sania mă legăna, mă tot legăna la nesfârșit, până m-am pomenit la băile Sandunov din Moscova. Și așa cum eram cu șuba pe mine, iată-mă la vestiar. Transpirat leoarcă. Apoi s-a aprins o torță, mă izbi un val de frig, am deschis ochii și am zărit un coi strălucitor sângeriu. Mi-am zis că e un incendiu. Apoi m-am dezmeticit, dându-mi seama că am ajuns. Mă aflam la intrarea unei clădiri albe cu coloane de pe vremea lui Nicolae I pe semne. Jur împrejur întuneric de nepătruns, iar flăcările pe care le zărisem dănțuiau deasupra capetelor pompierilor, ieșiseră să mă întâmpine. Trăgând afară prin crăpătura șubei ceasul, am constatat că e 5. Făcuserăm deci 2 ore și jumătate și nu o oră, cum cumpănise pompierul vizitiu.
Mă întorc numai decât înapoi să-mi dați cai, am precizat eu. Am înțeles, vă rog, îmi răspunse vizitiul. Buimac de somn și ud, ca într-o compresă sub scurta mea de piele, am intrat în vestiar. Dintr-o parte mă izbi lumina unei lămpi. Se așternea ca o dungă pe podeaua vopsită. În aceeași clipă ieși în goană să mă întâmpine un tinerel cu părul de culoarea grâului copt, cu ochii de fiară încolțită. Purta pantaloni cu dunga proaspăt călcată, cravata e albă cu picouri negre atârna într-o parte, plastronul îi ieșise din pantaloni și îi ședea ca o cocoașă la piept, haina însă era la 4 ace, nou-nouță, impecabilă, iar cutele păreau croite din metal. Tânărul dădu din mâini ca din aripi și le înfipse în șuba mea, mă scutură zdravăn și lipindu-se de mine începu să strige nu prea tare. Dragul meu, doctore, mai repede, moare! Eu sunt ucigașul! Privi undeva, într-o parte, deschise larg ochii severi, în care se cuibărise noaptea și spuse cuiva, sunt ucigaș, asta-i. Apoi izbucni în hohote de plâns, se apucă de părul cam firav, trase și am văzut cum își smulge cu adevărat smocuri întregi, răsucindu-le pe degete. Încetează, i-am zis, strângându-i cu putere încheietura mâinii. Hudus îndărât în casă. Apoi apărură niște femei. Cineva îmi scoase șuba și mă conduse pe niște preșuri așternute în chip festiv lângă un pat alb. În întâmpinarea mea se ridică de pe scaun un medic tânăr de tot. Avea ochii chinuiți și pierduți. O clipă am citit în ei mirarea. Nu se aștepta să fiu și eu tot atât de tânăr ca și el. Semănam amândoi ca două portrete ale unuia și aceluiași personaj, făcute în același an. În clipa următoare însă s-a bucurat atât de mult că am venit, încât era cât pe ce să se înnece. Cât de mult mă bucur, dragul meu coleg, poftim, vedeți, pulsul e tot mai rar. De fapt, sunt specialist în boli dermatovenerice. Mă bucur nespus de mult că ați venit. Pe masă, pe o fâșie de tifon, am văzut o seringă și câteva fiole cu un lichid galben uleios. Prin ușă răzbiră plânsetele impegatului, cineva închise ușa, iar în spatele meu răsări silueta unei femei în alb. Dormitorul era cufundat în penumbră, lampa era acoperită dintr-o parte cu o bucată de pânză verde. În umbra verzuie pe pernă am văzut un chip alb ca hârtia. Părul bălaia atârna în șuvițe, răvășit pe pernă. Nasul îi se ascuțise în nări, avea vârâte bucăți de vată trandafirii din cauza sângelui. Vedeți pulsul, înșopti medicul. Luând în mâinile mele mâna inertă, fără viață, i-am palpat pulsul cu un gest devenit obișnuință și am tresărit. Sub degetele mele am simțit un tremur mărunt des care începu apoi să se rărească, să se stingă. Am încercat obișnuita senzație de frig la lingurică. O aveam ori de câte ori dădeam piept cu moartea. O urăsc. Apucasem să sparg vârful fiolei și să umplu seringa mea cu oleu camforat. Am introdus însă acul mașinal, împingându-l inutil sub pielea brațului. Uitându-mă la chipul fetei, am văzut cum falca a început să-i tresară, de parcă bolnava s-ar fi înnecat cu ceva, apoi se lăsă în jos, trupul îi se încordă sub pătura care o învelea, încremeni, apoi se muie. Ultimul firicel de viață se pierdu sub degetele mele. A murit, am zis la urechea medicului. Silueta albă cu părul cărunt se prăvăli peste pătura ce se așternea acum dreaptă, se lipi de trupul fără viață, zguduită de plâns. Mai încet, vă rog, am șoptit la urechea femeii, iar medicul celălalt se uită chinuit cu coada ochiului la ușă. Ce-a putut să mă tortureze băiatul ăsta, rosti el încet de tot. După aceea, pe mama care plângea o lăsarăm în dormitor. Nu suflarăm nimănui o vorbă, iar pe impegat îl duserăm într-una din odăile din fund. Dacă nu ne lași să-ți facem o injecție, nu ne mai ocupăm de nimic, i-am zis eu. Ne chinuiești, ne împiedici să lucrăm. Auzind acestea, nefericitul primi condițiile noastre. Plângând încetișor, își scoase haina, îi răsucirăm mâneca alba cămășii lui elegante de ginere și îi făcurăm o injecție cu morfină. Medicul plecă la moartă, chipurile să o îngrijească, iar eu am rămas lângă impegat. Morfina își făcu efectul mai rapid decât mă așteptam. Peste un sfert de ceas, jelindu-se și plângând tot mai încet și mai confuz, nefericitul începu să moțăie, apoi culcându-și obrazul plâns pe mâini, a dormit de-a binelea. Nu mai auzi foiala, foșnetele, plânsetele și țipetele surde stârnite în casă. Dragul meu coleg, ascultă ce-ți spun, e periculos să pleci acum. Puteți rătăci drumul, înșoptea colegul meu de breaslă în vestiar. Rămâi, dormi aici. Nu pot, mi-e imposibil. Plec orice ar fi. Mi-au promis să-mi pună imediat la dispoziție caii ca să mă pot întoarce. Sigur că o să ți-i pună la dispoziție, nu mai vezi dumneata. Am 3 bolnavi de tifos atât de gravi, încât nu-i pot lăsa în voia soartei. Trebuie să-i văd în cursul nopții.
Ia seama să nu regreți, te-am prevenit. Diluă puțin spirit alb, am dădut să-l beau și chiar acolo în vestiar am înghițit o bucată de șuncă. În burtă mi se prelinse puțină căldură, iar la inimă parcă nu mai dădea atâta ghes urâtul. Pentru ultima oară am intrat în dormitor să mă uit la moartă, apoi în odaia unde dormea impegatul și lăsând colegului meu o fiolă de morfină, înfoforindu-mă din nou, am ieșit în cerdac. Afară șuiera viscolul, caii stăteau triști cu capul plecat, îi biciuia zăpada. Flacărea torței aprinse dănțuia și se clătina. Cunoști drumul?" l-am întrebat pe vizitiu, ferindu-mi gura de frig. Te cunoscut, cunoaștem noi drumul," îmi răspunse vizitiul meu cu glas tare trist. Nu mai purta coif. Da, ar fi trebuit să rămâneți acilea peste noapte. Până și după clapele căciurii lui se vedea că tare n-avea chef să o pornească la drum. Trebuie să rămâneți, adăugă un alt pompier, ținând o torță care ardea înverșunat. E primejdios în câmp deschis. Sunt 12 verste de drum, am bombănit eu posa, că ajungem. Am acasă la spital niște bolnavi grav. Zicând acestea, m-am cățărat în sanie. N-am mai adăugat, iertat să-mi fie, că numai gândul de a rămâne în casa unde s-a întâmplat o mare nenorocire, unde sunt neputincios să ajut și absolut inutil mi se părea de nesuportat. Pierzând ultima speranță, vizitiul se trânti pe capră, se așeză drept, se legănă ușurel și în clipa următoare trecurăm dincolo de poartă. Torța aprinsă pierica prin farmec, parcă ar fi intrat în pământ sau ar fi stins-o vântul dintr-o suflare. Îndată însă altceva îmi stârni interesul. Răsucindu-mă a nevoie, am văzut că în urma noastră, pe lângă torță, pierise și întreaga așezare Șalometievo, cu clădirile ei cu tot, ca într-un vis. Constatare ce-mi priciuni un fel de împunsătură neplăcută. Fantastic, am zis în gând sau poate am mormăit chiar. După ce am scos nasul afară un minut, mi l-am vărât din nou în gulerul șubei, atât de urât era afară. Universul întreg se transformase într-un ghem pe care vântul îl zgâlția și îl trăgea în toate părțile. N-ar fi mai bine să mă întorc, îmi trecu prin minte. Dar am gonit acest gând și, cuibărindu-mă cât mai adânc în fân pe fundul saniei, ca într-o barcă, m-am făcut covric și am închis ochii. Și îndată am revăzut ca aievea lampa cu pânza ei verde pe abajur și chipul acela alb. Deodată mintea mi se lumină. Fractura bazei craniene. Da, aha, asta a fost. Eram convins că diagnosticul meu este exact. O revelație. Și la ce-mi servește? Acum la nimic și nici mai devreme n-ar fi salvat situația. Ce să-i faci? Ce soartă îngrozitoare, ce stupidă și înspăimântătoare este viața pe lumea asta. Ce o să urmeze acum în casa agronomului? Te apucă jalea când te gândești. Apoi mi se făcu milă de mine. Ce viață grea duc! Oamenii dorm la ora asta, sobele duduie înfierbântate și eu, care n-am apucat nici măcar odată să mă spăl ca lumea, mă poartă viscolul ca pe o frunză. Uite, ajung acasă și te pomenești că iar o să mă care la vreun caz urgent. Până la urmă fac o congestie pulmonară și mor aici. Astfel, plângându-mi propria-mi soartă, m-am prăbușit în întuneric și nu știu cât am stat așa. De data asta nu am nimerit în niciun fel de băi, dar pe neașteptate am simțit că mi-e frig, din ce în ce mai frig. Când am deschis ochii, am văzut înaintea mea un spate negru, apoi mi-am dat seama că stăm pe loc și nu mai înaintăm. Am ajuns, întrebai căscând ochii tulburi. Silueta neagră se mișca alehamite, apoi omul se dădu jos de pe capră, mie îmi făcu impresia că îl răsucește vântul ca pe un titirez, și rosti fără pic de respect. Am ajuns pe dracu. Trebuia să ascultați ce spun alții. Nu vedeți ce jale e? Ne ducem la pierzanie și prăpădim și caii. Am rătăcit cumva drumul, l-am întrebat simțind cum îmi îngheață sângele în vine. Care drum? Glăsui vizitiul meu amărât. La ceasul ăsta oriunde ai porni în lumea largă tot aia e. S-a zis cu noi, pierim de asurda. De 4 ceasuri mergem, dar încotro. Jale mare, prăpăd. 4 ceasuri? Am început să mă foiesc. Am dibuit ceasul, mi-am scos chibritele. La ce bun! N-avea niciun rost, niciun băț nu s-a aprins. Scăpăram, țâșnea o flăcăruie pe care vântul însă o stingea numai decât. Nu vă spun? De vreo 4 ceasuri hălăduim, rosti cu glas de înmormântare vizitiul. Ce ne facem acușa? Totuși, unde ne aflăm? Întrebarea era atât de nătângă încât vizitiul nu găsi cu cale să-mi răspundă. Se răsucea în toate direcțiile, mie însă mi se părea uneori că stă nemișcat și că eu sunt cel care mă învârtesc cu sanie cu tot. Dându-mă jos, am constatat că lângă tălpice zăpada îmi venea până la genunchi. Calul din spate se podmolise într-un troian de zăpadă ce ajungea până la burtă. Coama îi atârna cum atârnă lațele unei femei în capul gol. Singur s-a oprit?
Singuri, îs sleite dobitoacele. Deodată mi-am amintit unele povestiri și n-aș putea să spun de ce, dar am avut un sentiment de ură față de Lev Tolstoi. Lui îi convenea la Iasnaia Paliana, mi-am zis, că pe el nu-l căra nimeni pe la fel și fel de bolnavi care trag să moară. Mi se făcu milă de pompier și de mine însumi. Apoi din nou mă încercă senzația aceea de fric și de teamă sălbatică, dar am înăbușit-o în pieptul meu. E o lașitate, am mormăit printre dinți. Și o energie clocotitoare puse stăpânire pe mine. Uite ce-i, uncheașule, i-am zis, simțind că mi îngheață dinții. N-avem voie să ne lăsăm pradă disperării, pentru că așa, într-adevăr, ne ia dracu. Ca ei au stat puțin sau odihnit, trebuie să mergem mai departe. Dumneata ia-o înainte, apucă primul cal de dârlogi, iar eu mă sui pe capră. Trebuie să ieșim din troienele astea, altfel ne înzăpezim aici. Urechile căciulii vădeau o deznădejde fără margini. Cu toate acestea, vizitiul se strecură în față. Șchiopătând, prăbușindu-se la fiecare pas în zăpadă, ajunse la calul înaintaș. Atelajul nostru mi se păru nesfârșit de lung. Silueta vizitiului nu mai vedeam, vântul îmi arunca în ochi zăpadă măruntă, uscată. Di, gemu vizitiul. Di, di, am strigat eu trăgând de hățuri. Cai porniră încetișor frământând zăpada, Sania se legăna ca o barcă pe valuri. Vizitiul ba creștea, apropiindu-se, ba se micșora, depărtându-se, luând-o înainte. Vreo un sfert de ceas ne-am croit drum în felul acesta, până ce, în sfârșit, mi-am dat seama că tălpicele scârție ceva mai ritmic pe zăpadă. Apoi o bucurie fără margini îmi umplu inima. Am văzut copitele dinapoi ale calului călcând prin omăt. S-a subțiat stratul de zăpadă, e drumul. Ho, ho, rosti vizitiul. Și-o înticăi spre mine și deodată l-am văzut în toată înălțimea lui. S-ar zice că-i drumul, încuvință el bucuros și chiar cu o undă de veselie în glas. Numai de nu l-am rătăcit din nou. Te pomenești? Își reluă locul pe capră, eu în Sanie. Caii înaintau mai vioi. Viscolul nu mai avea aceeași tărie, începuse să scadă, după cum mi se păru. Sus însă și în lături stăruia o tulbureală de nepătruns. Nu mai nădăjduiam să ajung la spital, voiam să ajung undeva. Drumul trebuia să ne scoată la vreo așezare omenească. Deodată caii se smuciră și porniră să-și miște mai sprinte în picioarele. Eram bucuros, neștiind încă adevărul. Au simțit poate o așezare omenească? Le-am întrebat pe pompier. Omul nu-mi răspunse. M-am săltat ușurel în Sanie, căutând să străpung cu privirea întunericul din jur. Undeva în beznă se stârni un sunet ciudat, înverșunat și trist, care se stinse îndată. Am avut o senzație neplăcută și, fără să știu de ce, mi-am amintit de impegat cum scâncea cu glas subțire cu capul culcat pe brațe. Deodată în dreapta Saniei se ivi un punct negru care crescu și se făcu repede cât o pisică neagră, mai crescu nițel și se apropie de noi. Pompierul își întoarse fața spre mine și mă întrebă, în timp ce falca de jos îi tremura de spaimă. Ați văzut, cetățene, doctor?" Unul din cai se smuci la dreapta, celălalt la stânga. Pentru o clipă, pompierul se lăsă cu toată greutatea pe genunchii mei, gemu, apoi se îndreptă sprijinindu-se cu strășnicie de capră și trăgând de hățuri mai să le rupă. Caii, fornăind, își luară vânt. Răscoleau zăpada, aruncând o bulgă și împrăștiind-o. Înainteau smucit, tremurând ca varga. De câteva ori mă trecură și pe mine fiori. Venindu-mă în fire, am băgat mâna în sân și am scos Browningul, blestemându-mă că am lăsat acasă a doua încărcătură. Și dacă n-am rămas peste noapte la Șalometievo, de ce nu am luat o torță cu mine? Ca aievea, am și văzut o scurtă notiță în ziar, anunțând sfârșitul nostru, al meu și al nefericitului pompier. Pisica se făcu cât un câine și porni rostogolindu-se prin preajma Saniei. M-am întors și, la câțiva pași de Sanie, am zărit o a doua făptură patrupedă. Pot să jur că avea urechile ascuțite și venea în urma Saniei ușor, ca și când ar fi călcat pe parchet. Avea ceva amenințător și neobrăzat în impetuozitatea ei. O fi o haită? Sau sunt numai doi? Mă întrebam. Și la gândul că ar putea fi o haită, am avut senzația unui duș fierbinte sub șubă, iar degetele de la picioare amorțite până atunci mi se încălziră într-o clipită. Ținte mai cu nădejde și strunește cai, am să trag îndată, i-am spus vizitiului cu un glas străin pe care nu mi-l cunoșteam. Drept răspuns, vizitiul oftă vârându-și capul între umeri. Deodată, întunericul din fața mea fu străpuns de o scânteiere urmată de un pocnet asurzitor. Apoi încă o dată și încă o dată. Nu mi-aduc aminte cât au durat toate astea. Zăcând pe fundul Saniei, auzeam fornăitul sălbatic, strident al cailor, în vreme ce eu strângeam în mână Browningul, apoi, după ce m-am lovit cu capul de Sanie, am căutat să mă salt din fân, gândindu-mă cuprins de o frică de moarte că, dintr-o clipă în alta, am să mă pomenesc cu un trup uriaș, vânos, de fiară pe pieptul meu.
Vedeam ca aievea mațele mele sfâșiate. În clipa aceea vizitiul urlă: "Oho, oho, uite-l, uite, Doamne, apără-ne și ne mântuiește!" În cele din urmă am reușit să-i vin de hac cojocului greu de oaie cu care mă războiam, mi-am scos afară mâinile și m-am ridicat. Nici în urma saniei, nici în lături nu mai erau fiarele negre. Viscolea rar și cu totul suportabil, iar prin vălul rar clipea cel mai fermecător dintre ochi, ochiul pe care l-aș fi recunoscut dintr-o mie, pe care îl recunosc și azi, clipea felinarul spitalului meu. În spatele lui se înălța ceva mare întunecat. E mult mai frumos decât un palat. Îmi trecu prin minte și deodată, în extaz, am mai tras de 2 ori cu Browningul în urma saniei, într-acolo unde dispăruseră lupii. Pompierul se oprise pe la mijlocul scării interioare din minunata locuința medicului, eu pe palierul de sus, iar Axinia îmbrăcată cu cojoc jos la parter. "Munți de aur să-mi dați," zise vizitiul, dar altădată nu și sprăvi vorba. Sorbind dintr-o înghițitură paharul cu spirit diluat, icni înspăimântător și, întorcându-se spre Axinia, adăugă, întinzând brațele în lături, atât cât îi îngăduia statura lui: "Iote, atâta ea erau. A murit fata? N-ați putut să o salvați?" "A murit," i-am răspuns nepăsător. Peste un sfert de oră se lăsă liniștea. Jos lumina se stinse. Am rămas eu singur. Mi-am zâmbit cam strâmb, spasmodic, mi-am deschiat nasturii la bluză, i-am încheiat, m-am dus la raftul de cărți, am scos de acolo un volum de chirurgie, vrând să răsfoiesc capitolul privind fracturile bazei craniului, dar m-am lăsat pe gubaș. Când m-am dezbrăcat și m-am băgat sub plapumă, vreo jumătate de minut am tremurat mărunt, apoi m-am liniștit și am simțit revărsându-mi se în tot trupul un val de căldură. "Munți de aur să-mi dați," mormăiam eu moțăind. "Nu mă mai duc eu pe..." "Ba, ai să te duci," ai să șuiera ironic viscolul. Se rostogoli cu vuiet peste acoperiș, apoi cântă în coșul casei, ieși în zbor afară pe coș, foșni sub fereastră și pieri. "Te duci, te duci, te duci," ticăia ceasul, dar tot mai surd și mai surd. Apoi nimic, tăcere, somn adânc. 1926. Întuneric beznă. Ce s-o fi întâmplat cu întregul univers astăzi, în ziua mea de naștere? Unde or fi felinarele electrice ale Moscovei? Dar oamenii, dar cerul. Dincolo de geamuri nimic, întuneric beznă. Suntem izolați de restul lumii. Nu găsești felinare cu petrol decât la 9 verste departare de spitalul nostru, la stația de cale ferată. Cred că acolo clipește un biet felinar, pâlpâie gata să-și dea duhul de atâta viscol. La miezul nopții trece ca o vijelie rapidul de Moscova și nici nu oprește măcar. Ce nevoie are el de prăpădita asta de gară uitată de lume îngropată sub troiene? Doar dacă s-o înzăpăzi linia. Felinare electrice nu vezi decât la 40 de verste depărtare de spitalul nostru, în orașul reședință de județ. Acolo viața e o desfătare. Cinematograf, magazine. În timp ce pe câmpii urlă vântul și ninge într-una, pe ecrane poate se perindă unduind trestii mlădioase, se leagănă palmierii, apare și dispare o insulă pierdută la tropice. Iar noi suntem singuri. "Întuneric beznă," observă felcerul Demian Luchici, ridicând puțin storul de la fereastră. Felcerul își rostește solemn, dar foarte potrivit vorbele. Chiar așa, întuneric beznă. "Mai serviți un pahar, vă rog," îmi îndemn musafirii. "Zău, nu mi-o luați în nume de rău. Un medic, un felcer, 2 moașe, oameni suntem și noi. Luni de rândul nu vedem pe nimeni în afară de bolnavi, cu sutele. Muncim, îngropați de vii în zăpadă. Nu ne este oare îngăduit și nouă să bem niște alcool acolo, diluat cu apă în proporție îngăduită, câte 2 păhărele de căciulă, iar ca gustare sardele afumate în ulei din cele fabricate în județul nostru și asta în ziua de naștere a medicului? În sănătatea dumneavoastră, toastează cu enfază Demian Luchici. Vă urăm să vă acomodați la noi, zise Ana Nicolaevna și ciocnind cu mine își potrivi rochia de gală cu broderie. Cealaltă moașă, Pelagia Ivanovna, ciocni și ea cu mine, sorbi o înghițitură din pahar, după care se lăsă pe vine și începu a scormoni cu vătraiul jarul din sobă, ceea ce făcea să treacă un licăr fierbinte peste chipurile noastre, în timp ce eu simțeam cum mi se revarsă în piept căldura după vodka băută. "Nu pot pricepe și pace," am zis surescitat, cu privirea țintă la norul de scântei stârnite de vătrai. "Ce-a putut să facă muierea asta cu beladona? E ceva de spaimă." Pe chipurile moașelor, ca și pe al felcerului, înflori un zâmbet. Iată despre ce era vorba. Dimineața, la orele mele de consultații,
În cabinet dădu buzna o muierușcă rumenă de vreo 30 de ani. Salută din cap scaunul ginecologic care se înălța în spatele meu, apoi scoase din sân un flacon cu gâtul larg și grăi cu glas cântat lingușitor. Vă mulțumesc, tovarășe doctor, pentru picăturile acelea grozav, m-au mai ajutat. Mai dați-mi, vă rog frumos, încă un borcanel. Luând din mâinile ei flaconul, mi-am aruncat privirea pe etichetă și am văzut negru înaintea ochilor. Cu litere lăbărțate, am recunoscut scrisul lui Demian Lucici. Pe etichetă scria Tinct, Belladon, etc. 16 decembrie 1917. Cu alte cuvinte, chiar ieri i-am prescris acestei muieruști o doză considerabilă de beladonă, iar astăzi, în ziua mea de naștere, 17 decembrie, dumneaei a sosit cu flaconul gol-goluț și cu rugămintea să-l umplu din nou. Ai luat ieri tot flaconul?" am întrebat-o îngrozit. Pune la fund, tăicuțule, pune la fund, sufletelule," cântă mai departe femeia cu glas plin. Să-ți dea Dumnezeu sănătate pentru picăturile celea. Cum am ajuns acasă, am băut jumătate din borcanel, iar cealaltă jumătate la culcare. Parcă mi-a luat cu mâna suferința. Sprijinindu-mă cu spatele de scaunul ginecologic, am rostit cu glas gâtuit. Câte picături ți-am zis să iei pe zi? Câte 5? Ce ai făcut, femeia lui Dumnezeu? Păi dumneata, păi eu, zău le-am luat, să mor dacă nu, zicea muierea, convinsă că nu o cred de fel că s-ar fi tratat cu beladona mea. I-am prins în palme obrajii rumeni privindu-i cu atenție pupilele. Pupilele erau ca orice pupile, destul de frumoase și absolut normale. Și pulsul femeii era perfect. În general, nu se manifesta niciun simptom de intoxicație cu beladona. Imposibil, am exclamat eu, apoi am urlat. Demian Lucici! Felcerul îmbrăcat cu halat alb țâșnit din punctul nostru farmaceutic. Privește și matale, Demian Lucici, ce figură a putut să facă frumoasa asta. Eu unul nu pricep nimic. Muierea își răsucea capul în toate părțile, speriată, în glumă, dându-și seama că a făcut-o de oaie. Demian Lucici puse mâna pe flacon, îl mirosi, îl suci și îl răsuci, apoi îi vorbi cu asprime femeii. Minți, drăguță, minți cu nerușinare. N-ai luat tu doctoria asta. Zău că am... început muierea. Muiere, nu ne prosti, te rog. Urmă Demian Lucici cu chip încruntat și strâmbându-și gura. Suntem lămuriți, da, binerea? Mărturisește pe cine ai doctoricit cu picăturile astea. Muierea își înălță pupilele normale spre tavanul proaspăt văruit și își făcu semnul cruci. Să n-ajung eu, lasă, mormăi Demian Lucici apoi către mine. Așa fac ele, tovarășe doctor. Se duce o poamă de asta la spital, îi se prescrie o doctorie și când se întoarce în sat, o spătează tot muieretul. Ce tot vorbești, tovarășe Fercel? Las că te știu eu, ioreteză felcerul. De 7 ani sunt aici la voi, vă cunosc bine. Sunt sigur că a umblat cu flaconul pe la toate casele și l-a golit picătură cu picătură, să aibă fiecare, urmă el. Mai dați-mi picături din asta, se rugă lingușitor femeia. Ei, asta s-o crezi matale, femeie, am intervenit eu, ștergându-mi sudoarea de pe frunte. Nu o să te mai tratăm cu picături de astea. Ți-a mai trecut burta? Parcă mi-a luat cu mâna durerea, nu alta. Foarte bine. Îți scriu eu alte picături, tot foarte bune. I-am prescris valeriană și femeia plecă decepționată. Tocmai despre cazul acesta vorbeam toți 4 de ziua mea în apartamentul medicului, în timp ce afară atârna perdeaua grea întunericului bântuit de viscol ce se lăsase peste tot pământul. Asta nu-i nimic, zicea Demian Lucici mestecând delicat o sardeluță în ulei. Asta nu-i nimic. Noi ăștia ne-am obișnuit aici. Dumitale însă, scumpe doctore, după facultate, după viața de capitală, îți trebuie timp, mult timp, ca să te acomodezi. Fund de țară, ce vrei? Și ce fund de țară, se auzi ca un ecou Ana Nicolaevna. Viscolul se porni să urle prin hornuri, trecu foșnind pe lângă zidul casei. Reflexe sângerii se așternură pe foaia de tablă întunecată din fața sobei. Binecuvântat fie focul care încălzește personalul medical din acest fund de țară. Despre predecesorul dumneavoastră, despre Leopold Leopoldovici, cred că ați mai auzit, vorbi din nou felcerul și după ce prevenitor o servi cu o țigară pe Ana Nicolaevna, aprinse și el una. Era un medic minunat, rosti cu exaltare Pelagia Ivanovna, ațintindu-și ochii strălucitori asupra flăcărilor binefăcătoare. În părul ei negru, un pieptene de zile mari, presărat cu pietricele false, își aprindea și își stingea scânteierile. Da, o personalitate remarcabilă, confirmă felgerul. Țăranii pur și simplu îl adorau. Știa să îi ia. Să se lase operat de Liponti, poftim, oricând. În loc de Leopoldovici, îi ziceau Liponti Lipontievici. Aveau încredere în el.
dar și dumnealui știa să vorbească cu ei și uite așa sosește într-o bună zi la el la consultații Feodor Cosoi, un prieten al lui din Dulcevo. Am cu tare și cu tare, Lipontici, zice, mie pieptul înfundat, nu pot să răsuflu și colac peste păză, parcă mă râcâie și în gât. Laringită, am rostit mașinal. Într-o lună de grabă nebună, mă obișnuisem cu diagnosticele fulger pe care medicul de țară este nevoit să le pună. Exact, aveți perfectă dreptate. Ai să vezi, zice Liponti, îți dau eu ceva să-ți treacă, te faci bine în 2 zile. Uite, ține aceste cataplasme cu muștar. Una o pui pe spate între omoplați, cealaltă pe piept. Le ții 10 minute și le dai jos. Stânga împrejur. Marș și fă precum ți-am poruncit. A luat omul cataplasmele și a plecat. Peste 2 zile vine din nou la consultații. Ce s-a întâmplat? Îl descoase Liponti. Iar ăla de colo. Apoi ce să fie Lipontici, nu ajută de fel cataplasmele matale. Tu să nu mă duci, îi ripostează Liponti. Nu se poate să n-ajute cataplasmele cu muștar. Nu le-ai pus, asta trebuie să fie. Cum să nu le pun, zice? Una stă și acum. Spunând acestea, omul se întoarce cu spatele. Avea cataplasma lipită de cojoc. Am pufnit în râs, iar Pelagia Ivanovna chicoti, izbind vârtos cu vătraiul într-o bucată de lemn aprins. N-ai să mă convingi că nu e o anecdotă, am zis eu. Imposibil să se fie întâmplat una ca asta. Anecdotă? Ziceți că e o anecdotă, săriră care mai de care moașele. Nu, exclamă cu înverșunare felgerul. Să știți că aici la noi toată viața constă din asemenea anecdote. La noi aici se petrec niște lucruri. Dar povestea cu zahărul, își aminti Ana Nicolaevna. Pelagia Ivanovna, povestește despre zahăr. După ce închise întâi ușița sobei, Pelagia Ivanovna vorbi sfielnică cu ochii în podea. Mă duc odată la Dulcevo la o lehuză. Satului ăsta, Dulcevo, i s-a dus buhul, nu se putu abține să nu remarce felcerul și adăugă. Îmi cer scuze, continuați, colega. Se înțelege că o examinez, urmă colega felcerului, și simt sub degetele mele în canalul obstetrical ceva neînțeles. Ba fărâmicios, ba bucățele, că încolo era zahăr cubic. Poftim anecdotă, observă solemn Demian Luchici. Dați-mi voie, nu înțeleg nimic. Baba, mă lămuri pe la Ghea Ivanovna. Baba doctoroaia o învățase. Nașterea, zice, îi grea din calea afară. Pruncul nu vrea să iasă la lumină, deci trebuie momit. Și atunci l-au momit, va să zică, dându-i dulciuri. E îngrozitor, am zis. Uneori lehuzelor li se dă să mestece păr, mă mai informă Ana Nicolaevna. Pentru ce? N-ai mai știe. Vreo 3 cazuri din astea ni s-au adus. Stă și scuipă într-una biata femeie, toată gura e plină de păr. E un semn la ei, o superstiție, ci că în felul ăsta nașterea va fi mai ușoară. Ana Nicolaevna și Pelagia Ivanovna își depănau amintirile și ochii prinseră ale strălucii. Am stat cu toții multă vreme la gura sobei bând cei, iar eu ascultam ca vrăjit aducerile aminte ale celorlalți. Cum Pelagia Ivanovna lasă totdeauna să meargă înainte Sania cu femeia care i-a adusă din satul ei la spitalul nostru să nască, iar dânsa în Sania spitalului încheie procesiunea. Asta ca familia să nu se răzgândească pe drum, să nu facă calea întoarsă, dând femeia pe mâinile doctoroaiei. Cum odată, în cazul unei poziții anormale a fătului, femeia a fost atârnată de tavan ca pruncul să se întoarcă așa cum trebuie cu picioarele în sus. Cum, auzind de pretutindeni că medicii practică puncția sacului amniotic al lehuzei, luând un cuțit simplu, doctora din Corobovo a rănit în așa hal capul pruncului, încât nici Liponti, un om atât de vestit și de îndemânatic, nu a reușit să-l salveze și bine că măcar pe măsă a scăpat din ghearele morții. Cum soba e de mult închisă. Oaspeții mei s-au retras în cealaltă clădire la casele lor. O vreme, la Ana Nicolaevna, lumina a mai rămas aprinsă, apoi s-a stins. Totul pieri în noapte. Viscolește. Seara întunecată de decembrie, cu vălul ei negru pogorât peste fire, mi-a ascuns cerul și pământul. Măsuram în lung și în lat cabinetul, podeaua scârția sub pașii mei, soba de faianță răspândea o căldură plăcută, iar undeva se auzea un șoarece rozând pe îndelete. Nu, cu mine nu merge, gândeam. Voi lupta cu întunericul ăsta așternut peste tot pământul, atât cât îmi va fi dat să rămân aici, în fundul ăsta de țară. Zahăr, cubic, ia te uită. În visarea ce mă cuprinse la lumina lămpii, sub abajurul ei verde, se înălța un oraș universitar gigantic, cu o clinică, iar clinica avea o sală imensă, cu pardoseală, toată numai plăci de mozaic, cu robinete sclipitoare, cu cearșafuri albe sterile și cu un asistent cu bărbuță înspicată în chip de cioc, o bărbuță de înțelept. În astfel de clipe, o bătaie în ușă te tulbură întotdeauna, te înspăimântă. Am tresărit.
Cine a venit Axinia?" am întrebat, aplecându-mă peste balustrada scării interioare. Locuința medicului ocupa parterul și etajul. Sus cabinetul și dormitoarele, jos sufrageria, încă o cameră cu destinație imprecisă și bucătăria în care se instalase Axinia, bucătăreasa cu bărbatul ei, unicul paznic al spitalului. Zăvorul greu scrâșni, jos se aprinse o lămpiță, flacăra a început să se clatine și veni un șuvoi de aer rece. Apoi Axinia îmi raportă. Păi a sosit acolo un bolnav. Să spun drept, m-am bucurat. Nu-mi era încă somn, iar din cauza amintirilor ce mă năpădiseră și a șoareciului care nu contenea o clipă, cu ronțăitul lui, mă simțeam oarecum trist și singur. Unde mai pui că era vorba de un bolnav, deci nu femeie și nici naștere, ceea ce ar fi fost cumplit. Merge singur? Merge, încuvință căscând Axinia. Să treacă în cabinet. Treptele scârțiră îndelung. Un om voinic, trupeș, urca a nevoie pe semne. Iar eu mă și instalasem în fotoliul din fața biroului, străduindu-mă din răsputeri să stăpânesc vioiciunea celor 24 de ani ai mei să nu țâșnească pe cât posibil din învelișul profesional al esculapului. Mâna dreaptă o țineam pe stetoscop, ca și când aș fi avut un revolver. Pe ușă pătrunse a nevoie o momâie în șubă din blană de oaie și cu păslari în picioare. Căciula o ținea în mâini. De ce vii atât de târziu, tataie?" îl întrebai așa într-o doară, luând un aer grav. Vă rog să mă iertați, cetățene doctor," îmi răspunse cu glas cald și plăcut momâia. Dar viscolul ăsta e nenorocire curat, am întârziat pe drum, ce să-i faci, vă rog să nu mi-o luați în nume de rău." E politicos," mi-am zis, încântat. Momâia îmi plăcu nespus până și barba deasă roșcată îmi făcu impresie bună și era se vede o barbă îngrijită. Posesorul ei o mai tundea pe aici pe colo, ba o mai și ungea și pentru un medic stabilit la țară chiar de puțină vreme, nu era greu să-și dea seama că substanța cu care își pomăda omul barba era un de lemnul. Ce s-a întâmplat? Scoateți șuba, de unde ești?" Șuba căzu morman pe scaun. Frigurile m-au dat gata, se plânse bolnavul, aruncându-mi o privire chinuită. Frigurile? Da. Ești din Dulcevo? Da, vă rog, sunt morarul din Dulcevo. Ei, și cum te chinuiesc frigurile? Ia povestește-mi. În fiecare zi, cum se face 12, capul începe să mă doară, apoi să mă ia cu fierbințeală de nu mai știu pe ce lume sunt. Mă scutură așa vreo 2 ceasuri și mă las. Diagnosticul ca pe tavă. Îmi zvâcni un gând triumfător prin cap. Dar în restul zilei nu simți nimic? Slăbiciunea mi se maie picioarele. Da, deschie-te. Așa. Spre sfârșitul consultației, bolnavul reuși să mă farmece de-a binelea. După toate bătrânele proaste și zăpăcite, după adolescenții speriați care se trag înapoi îngroziți la vederea unui bes lang metalic, după tărășenia cu beladona din dimineața aceea, ochiul meu de om cu studii universitare se odihnea privindu-l pe morar. Vorbea ca un om cu scaun la cap. Am aflat pe deasupra că știe carte, iar fiecare gest al lui era pătruns de respect pentru știința care este marea mea pasiune, pentru medicină. Uite ce-i drăguță, îi spuneam, ciocănindu-i pieptul lat cât toate zilele și cald. Matale, ai malarie. Friguri cu febră remitentă. Am în clipa de față un salon complet gol. Te sfătuiesc foarte serios să te internezi aici la mine. Te ținem sub observație așa cum se cuvine. O să încep tratamentul dându-ți niște prafuri, iar dacă nu ajută, o să-ți facem și niște injecții. Reușim noi să te scăpăm de friguri. Ce zici, te internăm? Mulțumesc frumos, rosti plin de respect moralul. Am auzit noi multe despre dumneavoastră. Toți sunt tare mulțumiți. Zice lumea că ajutați foarte la boală. Mă supun și la înțepături, numai să mă fac bine. Da, orice s-ar zice, iată și o lumină în întuneric, mi-am zis și mi-am reluat locul în fotoliu să scriu. Încercam un sentiment grozav de plăcut. Era ca și când sosise la mine la spital în vizită un frate al meu de sânge și nu un morar oarecare, un străin. Pe o foiță de rețetar am scris: Morarul Hudov, DT DOS numărul 10, Chinini Mur 0,5, PT un cașet, câte un cașet la orele 24. Urma o semnătură lăpărțată, iar pe o altă hârtie, Pelagia Ivanovna. Primește, te rog, în salonul 2 pe morarul Hudov, are malarie. Îi dați chinină, după cum se cuvine, câte un cașet cu 4 ore înainte de criză, deci la orele 24. Poftim o excepție de la regula generală. Morarul este un om civilizat. După ce m-am urcat în pat și eram gata să adorm, am primit din mâna Axiniei, care era posomorâtă și căsca într-una, un răspuns tot înscris. Dragă doctore, am executat întocmai dispozițiile primite. Pel Lbova. Am adormit. Și m-am trezit. Ce vrei? Ce s-a întâmplat? Ce-i Axinia? Mormaiam buimac de somn. Aplicată deasupra patului meu stătea Axinia, acoperindu-se rușinoasă cu fusta ei.
picățele albe pe fond întunecat. Flacăra pâlpâitoare a lumânării de stearină îi lumina chipul adormit și îngrijorat. Adineaur a fost Maria pe aici, în fugă. Pelagia Ivanovna a trimis-o să vă cheme, să vă duceți mai decât la spital. Ce s-a întâmplat? Zicea că morarul din salonul 2 trage să moară. Cum? Trage să moară? Cum adică trage să moară? M-am dat jos din pat și, fiindcă nu reușeam să nimeresc pe întuneric direct în papuci, am simțit cu picioarele goale răcoarea podelei. Rupeam bețele de chibrit unul după altul, ducându-le la căpăcelul lămpii până când, în cele din urmă, se aprinse o mică flacără albăstrie. Ceasornicul arăta orele 6 dimineața. Ce s-o fi întâmplat? Ce-o fi? E cu putință oare să fie altceva decât malarie? Ce-o fi cu el? Avea un puls perfect. În cel mult 5 minute, cu ciorapii puși pe dos, încălțat cu păslari, cu haina deschiată și cu părul vâlvoi, am traversat în goană curtea cufundată încă în noapte și am intrat val vârtej în salonul 2. Morarul ședea pe patul răvășit, cu cearșaful mototorit alături, îmbrăcat cu o cămașă de noapte de a spitalului, luminat de flacăra unei lămpițe mici cu gaz. Barba era încălcită, iar ochii mi s-au părut negri și enormi. Se clătina ca un om beat, privea cu groază în jur, răsufla greu. Maria, infirmiera, se uita cu gura căscată la obrazul lui stacojiu închis. Pelagia Ivanovna se repezi spre mine. Își îmbrăcase anapăda halatul și pe cap nu avea bonet. Doctore, strigă ea, cu glas cam cărăit, vă jur, n-am nicio vină. Cine se aștepta la una ca asta? Chiar dumneavoastră mi-ați scris, un om civilizat. Dar ce s-a întâmplat? Gesticulând disperată, Pelagia Ivanovna mă lămuri. Închipuiți-vă, a înghițit toate cele 10 cașete deodată, la orele 24. Mijeau zorile tulburi ale unei dimineți de iarnă. Demian Lucici strângea sonda gastrică cu care îi făcuse morarului o spălătură. Mirosea aoleu camforat. Pe podea mai rămăsese un lighean plin cu un lichid cafeniu murdar. Morarul zăcea întins pe pat, slăit de puteri, palid, învelit până la bărbie cu un cearșaf alb. Barba roșcată îi stătea vâlvoi. Aplecându-mă și luându-i pulsul, m-am convins că trecuse cu bine hopul. Cum te simți?" l-am întrebat. Văd. Întuneric beznă. Oh, îmi răspunse o voce slabă de bas. Și eu, i-am răspuns iritat. Aud? Glăsui din nou morarul. Nu auzea încă prea bine. Ia explică-mi mie, nene, un lucru. De ce ai făcut una ca asta? I-am strigat drept în ureche. Îmi răspunse o voce de bas posomorât, aș zice chiar dușmanos. Păi, mi-am zis eu, ce să mă moșmondesc aici cu voi, un praf pe zi? Le iau pe toate odată și gata socoteala. E monstruos, am izbucnit eu. Anecdota ai? Rosti felcerul cu melancolie veninoasă. Nu, n-am să las lucrurile așa, am să lupt, eu... Și după o noapte grea, un somn dulce mă cuprinse. Ca un văl se lăsă un întuneric beznă și în acest întuneric se făcea că aveam o spadă sau un stetoscop în mână. Merg înainte, lupt, într-un fund de țară. Dar nu sunt singur. Cu mine e oastea mea, Demian Lucici, Ana Nicolaevna, Pelagia Ivanovna, toți cu halate albe. Și mergem tot înainte, mereu înainte. Mare lucru e somnul. 1926. Ochiul dispărut. Așadar a trecut un an. Exact un an de când am descins în fața acestei clădiri. Atunci, la fel ca acum, afară atârna pânza deasă a unei ploi de toamnă și, tot atât de trist, se plecau sub stropii grei ultimele frunze galbene de mesteacăn. S-ar părea că nimic nu s-a schimbat în jurul meu. Dar m-am schimbat eu, mult de tot. Să sărbătoresc, deci, în tăcerea singurătății mele, o seară a amintirilor. Am trecut pe podeaua ce scârțâia în dormitor și m-am privit în oglindă. Da, e o diferență izbitoare. Cu un an în urmă, din oglinda pe care o adusesem cu mine în geamantan, mă privise un chip bărbierit. O cărare piezișă împodobea pe atunci un cap de 23 de ani. Astăzi cărarea a dispărut. Părul este dat pe spate, simplu, fără pretenții de cochetărie. La 30 de verste de cea mai apropiată stație de cale ferată, nu ai pe cine ademeni purtând cărare. Povestea se repetă și în ce privește rasul. Deasupra buzei de sus s-a instaurat de nădejde o dunguță ca o perie de dinți aspră, îngălbenită, obrajii sunt ca o rașpă, astfel încât ori de câte ori mă mănâncă umărul în timp ce lucrez, încerc o senzație plăcută scărpinându-l un pic cu obrazul. Așa se întâmplă când omul, în loc să se bărbierească de 3 ori pe săptămână, o face numai o dată. Am citit undeva, cândva, unde anume, nu mi-aduc aminte, despre un englez care nimerise pe o insulă pustie pierdută în ocean. Nota, este vorba de povestirea Viața lui Knorr de Alexander Green. Închei nota traducătorului. Foarte interesant englezul ăsta.
A stat acolo singur cu atâta amar de vreme, încât începuse să aibă halucinații, iar atunci când în sfârșit o corabie s-a apropiat de insula aceea pustie și din barca trimisă la țărm au coborât mateloți din echipaj, salvatorii lui, el, Sihastru, i-a întâmpinat cu focuri de revolver, luându-i drept miraj iluzie a imensității, a pustiului de apă. Dar omul era bărbierit. Se bărbierea în fiecare zi pe insula aceea pierdută în ocean. Mi-aduc aminte că mi-a inspirat un profund respect acest mândru fiu al Britaniei. Când am pornit încoace, mi-am pus în geamantan o mașină de rasă Gilet, cu vreo 12 lame de rezervă, un brici și un pămătuf. Luasem hotărârea fermă să mă bărbieresc odată la 2 zile, pentru că aici unde mă aflu nu este cu nimic mai prejos decât pe o insulă pustie. Dar iată că odată lucrurile se petreceau în luna senină a lui aprilie, abia apucasem să etalez toate aceste minunății englezești în lumina unei raze piezișe aurii de soare și să-mi bărbieresc obrazul drept, care lucea ca oglinda, când dădu buzna în casă, tropotind ca un cal, Egorâci, paznicul, încălțat cu cizme rupte și îmi raportă că acolo sus, într-un tufiș pe malul râului, chiar lângă rezervație, pe o femeie au apucat-o durerile facerii. Țin minte că mi-am șters cu prosopul obrazul stâng și am zbuchit-o afară, urmat de Egorâci. Am alergat apoi tustrei spre râul tulbure umflat de ape, străjuit de pâlcuri golașe de răchită. În frunte se afla moașa, cu o pensă într-o mână, un pachet de tifon și o sticlă cu iod în cealaltă, apoi eu, cu ochii holbați ca de nebun, procesiunea încheind-o Egorâci. La fiecare 5 pași, paznicul se așeza jos și, blestemând de mama focului, trăgea de talpa cizmei stângi care se desfăcuse. Vântul zbura în întâmpinarea noastră, dulcele și sălbaticul vânt al primăverii rusești. Mașa, Pelagia Ivanovna, își pierduse pieptenul ce-i ținea părul și acum alerga cu pletele în vânt, revărsate pe umeri. Îți bei toți banii, ce dracu, mormăiam din mers adresându-mă lui Egor. Ce curată porcărie, cu geamite paznic la spital și umbli într-un hal ca un derbede unul alta. Ăștia-s bani? Se oțărâ furios Egorâci. Pentru 20 de ruble pe lună duci o viață de mucenic. Uf, firai tu să fii. Bătea din picior scormonind pământul ca un cal nărăvaș. Bani, zici, apoi cu banii ăștia nu numai că nu-ți iei cizme, nu-ți ajung nici de mâncare și băutură, asta-i. La tine băutura e pe primul plan, hârâiam eu, de-aia umbli în zdrențe. Lângă un podeț de lemn putred răsună un țipăt slab, jalnic, zbură peste apele revărsate vigelios și se stinse. Alergând în direcția de unde venise glasul acela, găsirăm o femeie cu părul despletit, care se chircea de durere. Basmaua îi lunecase de pe cap, părul îi se lipise de fruntea sudată, dădea ochii peste cap de atâta chin și rupea cu unghiile cojocul de pe dânsa. Pete de sânge de un roșu aprins stropiseră iarba tânără, pipernicită, verde, palidă, ce năpădise pământul mănos sătul de apă. N-ai ajuns, n-ai reușit să ajungi până la noi, vorbea repede Pelagia Ivanovna, desfăcând pachetul de tifon și, așa cum era cu părul despletit, semăna cu o vrăjitoare. Chiar acolo, ascultând vuietul apei ce se năpustea vrând să treacă peste pilonii din bârne întunecate ce susțineau podețul, Pelagia Ivanovna și cu mine moșirăm un prung, un băiat. Venise teafăr pe lume și o salvarăm și pe mama. Apoi 2 infirmiere ajutate de Egorâci, cu piciorul stâng desculț, eliberat în cele din urmă de talpa ruptă care-i făcuse atâta sânge rău, o transportară pe lehuză la spital culcată pe o targă. Când femeia palidă și liniștită stătea întinsă pe un pat de spital învelită cu cearșaf, când pruncul a fost instalat într-un leagăn, lângă dânsa, și totul a adus pe un făgaș normal, am întrebat-o. Păi bine, maică dragă, alt loc mai bun n-ai găsit ca să naști? Taman lângă pod. De ce n-ai venit cu căruța la spital? Nu mi-a dat socrul meu calul, îmi răspunse lehuza. Nu-s decât 5 verste, mi-a zis. Ajungi, ești muiere zdravănă. N-am de ce să pun calul pe drumuri. E un nătâng socrul tău și porc pe deasupra, am trântit eu. Ah, ce oameni întunecați la minte, adăugă inimoasa Pelagia Ivanovna și-și încheie tirada cu un chicotit, naiba știe de ce. Urmărindu-i privirea, mi-am dat seama că fixa obrazul meu stâng. Ieșind din sala de nașteri, m-am îndreptat spre o oglindă care arătă ceea ce arăta de obicei. Fizionomia schimonosită a unui tip vădit, degenerat, având ochiul drept împodobit parcă cu un felinar. Dar, și aici oglinda n-avea nicio vină, pe obrazul drept al degeneratului se putea dansa ca pe parchet, în timp ce obrazul stâng era năpădit de o vegetație deasă, un fel de tufe roșcate. Hotarul îl constituia bărbia.
Mi-am adus aminte de o carte cu scoarțe galbene intitulată Saharinul. Acolo văzusem tot soiul de fotografii de bărbați dubioși. Omor, spargere, topor însângerat scria de dedesubtul fiecăreia. 10 ani, muncă silnică. Ce viață originală duc totuși pe insula mea pustie. Trebuie să-mi bărbieresc și celălalt obraz. Sorbind aerul înmiresmat de aprilie adus de pe câmpiile încă negre, ascultam trâncăneala ciorilor adunate în vârful mestecenilor și cu ochii mijiți, orbit de primele raze sclipitoare ale soarelui, mă îndreptai prin curte spre casă să închei cu bărbieritul. Era în jurul orei 3. Dar abia pe la 9 seara am reușit să-mi rad obrazul stâng. După câte am putut observa, la Murievo, surprizele, ca de pildă o naștere în tufișuri, nu vin niciodată singure. Cum am ajuns în pragul casei mele, a apărut în poartă un bot de cal și căruța mânjită de noroi, pe care dobitocul o trăgea, se zgudui din toate încheieturile. Hățurile le țineau o muiere care striga cu glas subțirel. Nu luate arboala! Și din prag am auzit cum într-un maldăr de cârpe scânci un copil. Bineînțeles, a trebuit să se constate că are piciorul fracturat și iată-ne timp de 2 ceasuri, felcerul și cu mine, moșmondindu-ne, aplicând gipsul băiețelului care a urlat 2 ceasuri în șir. Apoi a trebuit să stau la masă, după care mi-a fost lene să mă apuc de bărbierit. Am dat să citesc ceva, dar veni tiptila murgul, depărtările se întunecară și, strâmbându-mă plictisit, mi-am terminat în cele din urmă corvoada aceea fără sfârșit. Dar pentru că jiletul zimțat zăcuse uitat în apa cu clăbuc de săpun, rămase pentru întotdeauna împodobit cu o dunguță de rugină, drept amintirea nașterii ce avusese loc lângă Podeț în luna lui april. Da, nu aveam de ce să mă bărbieresc de 2 ori pe săptămână. Uneori rămâneam înzăpeziți de-a binelea. Vuia un viscol turbat și eram claustrați câte 2 zile la spitalul din Murievo. Nu trimiteam nici măcar după ziare, la Voznesensk, localitate situată la 9 verste departare de spitalul nostru. În serile acelea nesfârșite măsuram în lung și în lat biroul meu, chinuit de o sete nebună de ziare, cum numai în copilărie am cunoscut, râvnind după căutătorul de urme de cupăr. Oricum însă, apucăturile englezești nu s-au stins de tot pe insula pustia Murievului și din când în când scoteam din tocul ei negru jucăria aceea strălucitoare și mă bărbieream în silă, arătând după aceea neted și curat la față, asemenea mândrului englez de pe insulă. Păcat că nu avea cine să mă admire. Dați-mi voie. Păi, a mai fost un caz. După câte țin minte, îndată ce am scos jucăria aceea, cu câteva clipe înainte, Axinia îmi adusese apă fiartă într-o cană ciobită. Tocmai atunci răsunea un cioconit amenințător în ușă și iată-mă chemat la spital, de unde Pelagia Ivanovna și cu mine, încotoșmăniți în cojoace de oaie, pornim spre depărtările înfricoșătoare, trecem în zbor asemenea unei năluci negre alcătuite din cai vizitiu și noi, prin oceanul alb dezlănțuit, turbat. Viscolul șuiera, urla ca o vrăjitoare bătrână, scuipa, hohotea, totul dispăruse dracului, în vreme ce eu aveam undeva prin preajma plexului solar senzația aceea de înfiorare, la gândul că în această beznă satanică, mișcătoare, învolburată, am putea rătăci drumul și pieri cu toții într-o noapte. Pelagia Ivanovna, vizitiul cai și cu mine. Mi-aduc aminte că mai trecut prin cap ideea nătângă că atunci când vom fi pe cale să înghețăm, pe jumătate acoperiți de un strat de zăpadă, am să fac moașei mie și vizitiului câte o injecție cu morfină. De ce? Apoi așa, ca să nu ne chinuim. Ai să îngheți foarte bine, măi, vraciule, și fără morfină. Îmi răspundeați în minte un glas rece, lucid. Merge și așa. Uhuhu, ha-ho, și era vrăjitoarea și ne zdruncina și ne tot legăna Sania. Da? Și într-un ziar din capitală o să apară pe ultima pagină că, uite, așa și așa au pierit la datorie medicul cu tare, precum și Pelagia Ivanovna și vizitiul și 2 cai. Pace rămășițelor lor pământești îngropate în oceanul de zăpadă. Pui, ce mai prostii îți pot trece prin cap când te poartă și te tot poartă prin fel și fel de coclauri, așa numitul simț al datoriei. Nu am pierit, nu am rătăcit drumul, ci am sosit în satul Grișcevo, unde m-am apucat să fac cea de-a 2-a întoarcere în viața mea. Lehuza era soția învățătorului din sat și în timp ce Pelagia Ivanovna și cu mine, plin de sânge până la coate și luarcă de sudoare, ne luptam la lumina lămpii, încercând întoarcerea, se auzea cum după ușa din scânduri, în odaia de toate zilele, gemea și nu-și găsea locul bărbatul. În gemetele Lehuzei și în scâncirile lui neîntrerupte, am fracturat copilului, între noi rămâne vorba o mânuță. Venise însă pe lume mort. Uf, cum mi-au mai curs nădușerile pe șira spinării. Mi-a fulgerat prin minte că îndată va veni cineva negru și gigantic și dând buzna în casă va spune cu glas implacabil. Aha,
să-i se retragă numai decât diploma. Simțind că mă sfârșesc, priveam la trupșorul gălbui fără viață și la mamă sa, tot ca de ceară, întinsă, nemișcată. Nu-și venise în simțiri după masca de cloroform. Pe gemulețul deschis intra un șuvoi de aer rece și viscol. Îl deschisesem pentru o clipă, ca să mai atenuez mirosul înăbușitor de cloroform, și șuvoiul acesta se transforma în aburi învolburați. Apoi l-am închis, fixând din nou cu privirea mânuța aceea care se bălăbănea neputincioasă în brațele moașei. Vai, îmi este cu neputință să exprim această stare de deznădejde în care mă întorceam acasă singur, întrucât pe Pelagia Ivanovna o lăsasem să-i dea îngrijiri mamei. Sania care mă zgâlția înainta prin viscolul parcă mai potolit acum, și pădurile sumbre mă priveau mustrător, cu deznădejde, cu disperare. Mă simțeam învins, distrus, strivit de o soartă nemiloasă. Ea mă aruncase în acest fund pierdut de țară, silindu-mă să lupt de unul singur, fără sprijin, fără niciun fel de îndrumări. Prin ce greutăți de neînchipuit îmi este dat să trec. Mă pot pomeni cu cine știe ce caz dubios sau complicat, pur și simplu, de cele mai multe ori de chirurgie, și eu trebuie să-i fac față, nebărbierit cum sunt, și să-i vin de hac. Mă așteaptă chinul, uite că acum când mă zgâlții prin hârtoapele drumului, iar în urma mea au rămas trupșorul pruncului născut mort și mama lui. Mâine, îndată ce viscolul se va potoli, Pelagia Ivanovna o va aduce la spital și este un mare semn de întrebare dacă voi reuși sau nu să o salvez. Și apoi, cum să o salvez? Cum trebuie să înțeleg acest cuvânt plin de măreție? De fapt, acționez pe bușbuite, fără habar. Bine, până acum am avut baftă cu toptanul în situațiile cele mai extraordinare, dar astăzi nu mi-a mers. Ah, mă doare inima, mă doare de singurătate, de frig și pentru că nu am un suflet de om lângă mine. Iar pe deasupra poate că am săvârșit o crimă. Mă refer la mânuța aceea de copil. Ar trebui să mă duc undeva, să mă arunc la picioarele cuiva și să-i spun, uite, așa și așa, eu, medicul cutare, am rupt mâna unui prunc. Poftim diploma mea, nu merit, dragii mei colegi, trimiteți-mă pe insula Sahalin. Pui, neurastenia, bat-o-s-o-bată. M-am trântit în fundul saniei, m-am ghemuit tot, ca să nu mă dea gata gerul ăsta atât de cumplit, și mă vedeam pe mine însumi un cățel prăpădit, un câine de pripas neajutorat. Am mers așa multă vreme, până când în sfârșit scânteie în poarta spitalului felinarul cel veșnic drag inimii mele. Clipea, se stingea, se aprindea iar în depărtare, ca apoi să piară din nou și din nou să mă cheme cu flacăra lui. Zărindu-l, mi-am simțit un pic mai ușoară inima însingurată, și când lumina lui deveni statornică, în timp ce creștea și se apropia din ce în ce, când zidurile spitalului din negre se făcură albicioase, atunci, intrând pe poartă, mi-am vorbit cam în felul următor. Mânuța, fleacuri, nu contează. Ai rupt mâna unui prunc mort. Nu trebuie să te gândești la mânuță. Ia aminte că mama trăiește. Felinarul m-a înviorat, la fel și intrarea familiară mie, dar ajuns în casă în timp ce suiam scara și mă îndreptam spre birou, simțind căldura pe care o răspândea soba încinsă, bucurându-mă dinainte de somnul care urma să mă izbăvească de toate chinurile, bolboroseam cam așa. Toate-s bune, dar viața asta a mea aici este, orice ai zice, cumplită și însingurată, tare însingurată. Mașina de ras se afla pe masă, iar alături cana cu apă care se răcise de mult. Am zvârlit cu dispreț mașina într-un sertar. Tare, tare ar trebui să mă rad. Iată deci că a trecut un an de zile. În timp ce se târa, părea cu multe fațete, variat, bogat în imagini, complicat și înspăimântător. Deși acum înțeleg că a trecut ca un uragan. Mă uit în oglindă și văd urma pe care mi-a lăsat-o pe chip. Ochii îmi sunt mai severi și mai neliniștiți, pe când gura mai fermă și mai virilă, iar brazda săpată la rădăcina nasului, acolo va dăinui până la sfârșitul zilelor mele, așa cum vor dăinui și amintirile. Le văd în oglindă, aleargă în șir năvalnic. Stați puțin, dați-mi voie. Oare sunt atât de depărtate zilele când tremuram cu gândul la diploma mea, la faptul că nu știu ce instanță fantastică mă va judeca și ce judecători cumpliți mă vor întreba cu asprime? Și unde e maxilarul soldatului? Răspunde ticălos absolvent al facultății de medicină. Cum să nu țin minte? Adevărul este că, deși pe lume exista felcerul Demian Lucici, care făcea extracții cu aceeași îndemânare cu care un tâmplar smulge cuiele ruginite din cuiburile lor vechi, tactul și simțul demnității mele personale îmi spuseseră chiar de la primii mei pași la spitalul din Murievo că și eu trebuie să învăț să fac extracții. Demian Lucici poate lipsi sau se poate îmbolnăvi.
Și moașele noastre pot orice afară de un singur lucru. Nu scot măsele, să le fie cu iertare. Nu-i meseria lor treaba asta. După cum spuneam, țin perfect de bine minte o față rumenă, deși cu semne de suferință, omul instalat pe taburet dinaintea mea. Era un soldat, venit ca toți ceilalți de pe frontul ce se destrăma după Revoluție. Și tot atât de bine mi-amintesc măseaua lui uriașă, înfiptă zdravă în maxilar, cu o carie cât toate zilele. Mijindu-mi ochii cu un aer doct și oftând îngrijorat, am prins măseaua în clește și trebuie să o mărturisesc că în clipa aceea mi-am amintit limpede schița lui Cehov atât de cunoscută tuturor, în care se povestește cum unui dascăl i s-a scos un dinte. Și atunci, pentru prima oară, schița cu pricina nu mi se păru deloc hazlie. În gura pacientului se auzi un purit grozav, urmat de un urlet scurt, ah, după care mâna mea n-a mai întâmpinat nicio rezistență, iar cleștele ieși la iuțeală din gura soldatului cu un obiect însângerat și alb strâns în el. Mi s-a făcut inima cât un purice, întrucât obiectul în cauză întrecea ca volum orice dinte, fie el și o măsea de ostaș. La început n-am înțeles nimic, după aceea însă am fost cât pe ce să plâng cu hohote. În clește era strâns cei drept și molarul cu niște rădăcini lungi cât toate zilele, dar de molar atârna o bucată mare de os de un alb sclipitor. I-am rupt maxilarul. Mi-am zis și am simțit că mi se maie picioarele. Binecuvântând soarta că nici felcerul, nici moașele nu erau lângă mine, am înfășurat într-un tifon cu o mișcare hoțească rodul isprăvii mele și l-am ascuns în buzunar. Stând pe taburet, soldatul se legăna ca o pendulă, cu o mână înfiptă spasmodic în piciorul scaunului ginecologic, cu cealaltă în piciorul taburetului și mă privea cu ochi holbați de nebun. Neștiind ce să mai fac, zăpăcit, i-am întins un pahar cu soluție de hipermanganat, poruncindu-i: clătește-te! Un gest nătâng din partea mea. Omul luă o gură din conținutul paharului, iar când îl scuipă, acesta se scurse amestecat cu sânge roșu ca focul, transformându-se pe drum într-un lichid dens de culoare nemai văzută. Apoi sângele îi țâșni din gură cu atâta putere, încât am înmărmurit. Dacă i-aș fi trecut nenorocitului cu briciul peste gâtlej, nu cred că ar fi țâșnit un șuvoi mai puternic. Dând la o parte paharul cu soluție de hipermanganat, m-am năpustit asupra soldatului meu cu tampoane de tifon, astupându-i găuroiul ce se căscase în maxilar. Dar tifonul se înroșea cât ai clipi și scoțându-l constatam cu groază că în gaura aceea ar încăpea ușor o prună mare renglotă. L-am aranjat pe cinste, gândeam, deznădăjduit, trăgând fâșii lungi de tifon din borcan. În cele din urmă, sângele se opri și am uns groapa din maxilar cu iod. Vreo 3 ceasuri să nu mănânci nimic, i-am zis cu glas tremurător pacientului meu. Vă sunt adânc recunoscător, rosti soldatul, privind cu oarecare mirare în scuipătoarea plină de sânge. Tu, dragă prietene, am zis eu jalnic, uite ce faci. Treci mâine sau poimâine pe la mine să te văd. Trebuie să văd neapărat. Mai ai alături un dinte suspect, ne-am înțeles? Adânc recunoscător, repetă posomorât soldatul și ieși cu mâna la falcă, iar eu am dat buzna în camera de gardă și am rămas un timp acolo cu capul în palme, legănându-mă ca și când pe mine însumi m-ar fi chinuit durerea de dinți. De vreo 5 ori am scos din buzunar boțul acela tare, însângerat, și din nou l-am ascuns. O săptămână încheiată am trăit ca într-o ceață, slăbisem și mă jigărisem rău. Soldatul o să facă gangrenă, septicemie. Firarea dracului să fie de treabă. Cine m-a pus să mă bag cu cleștere să-i scot măseaua? Mi se înfățișau fel și fel de tablouri, unele mai stupide decât altele. Pe soldatul meu încep să-l scuture frisoanele. Întâi umblă de colo-colo, povestește despre Kerenski, despre front, apoi devine tot mai tăcut. Nu-i mai arde de Kerenski. Iată-l cu capul culcat pe o pernă cu fața din stampă delirând. Are 40 de grade. Tot satul vine să-l vadă. După aceea este întins pe masă sub icoane, cu nasul ascuțit. Prin sat, oamenii încep să murmure. Din ce-i s-o fi tras oare? Doctorul i-a scos o măsea. Asta va să zică, așa? Mai departe, lucrurile se complică. Se deschide o anchetă. Sosește un individ aspru, mă ia la întrebări. Dumneata, i-ai făcut soldatului o extracție? Da, eu. Îl dezgroapă. Urmează un proces. O rușine fără seamăn. Eu port vina morții nefericitului. Apoi constat că nu mai sunt medic, ci un om nenorocit aruncat peste bord, mai bine zis, cineva care a fost cândva om. Soldatul nu se mai arăta.
Eram trist, necăjit, boțul se usca ruginiu pe masa mea de lucru. Trebuia să plec peste o săptămână la centrul județean, să aduc salariile personalului. Am plecat peste 5 zile și, în primul rând, m-am dus la medicul spitalului județean. Acest om cu bărbuța îmbuxită de fum de tutun era de 25 de ani medic de spital. Văzuse multe în viața lui. În seara sosirii mele ședeam în biroul lui, beam abătut ceai cu lămâie zgâriind cu unghia fața de masă și în cele din urmă nu m-a mai răbdat inima. Am început să îndruc pe ocolite, fals și nebulos că, uite, sunt oare posibile cazuri din astea? Dacă cineva face o extracție și îi rupe maxilarul pacientului, nu-i așa că nu este exclusă gangrena? Știți, o bucată, am citit. Celălalt m-a ascultat, cât m-a ascultat, fixându-mă cu ochișorii lui spălăciți, ascunși sub tufărișul sprâncenelor și deodată zise. I-ai rupt alveola. Ai să faci extracții strașnice. Lasă ceaiul și hai să bem o vodcă înainte de a ne așeza să cinăm. Și pe loc soldatul care mă făcuse să trec prin toate chinurile iadului îmi ieși din cap pentru totdeauna. O, tu oglindă a amintirilor. A trecut un an. Îmi vine să râd când îmi aduc aminte de alveola aceea. E drept, niciodată nu o să reușesc să scot măselele așa cum o face Demian Luchici. Păi te cred. Felcerul are câte 5 extracții pe zi, pe când eu, la 2 săptămâni, una. Totuși, le fac cum mulți ar vrea să le facă. Și nu rup alveolele. Ba chiar dacă mi s-ar întâmpla să rup una, nu m-aș speria. Dar dinții-s fleacă, o nimica toată. Câte n-am văzut și n-am făcut în acest an unic care s-a scurs. Seara se prefira în odaie. Aprinsesem lampa și, plutind în fumul de țigară amărui, făceam bilanțul. Inima îmi deborda de mândrie. Aveam la activ 2 amputări de femur, iar cât privește degetele amputate, le pierdusem și numărul. Uite, am notat aici 18. Dar hernia, dar tracheotomia, le-am făcut și pe astea și amândouă cu succes. Câte abcese gigantice pline de puroi am deschis, dar câte pansamente cu gips și simple, cu câte luxații n-am avut de-a face, tubaje, nașteri. Veniți la mine cu ce doriți. Cei drept, cezariana nu mă apuc să fac. O pot trimite la spitalul orășenesc. Însă forceps, întoarceri, fac cât poftiți. Mi-aduc aminte că la examenul de stat, ultima materie pe care am dat-o a fost medicina legală. Vorbește-mi despre rănirile directe, mă invită profesorul. Am început să vorbesc degajat, fără pic de sfială și i-am vorbit îndelung, în fața ochilor, plutindu-mi aievea o pagină dintr-un manual gros de tot. În cele din urmă am resuflat, iar profesorul, privindu-mă cu un suveran dispreț, rosti cu glas scârțit. În cazul rănirilor directe nu se întâmplă nimic din tot ce ai debitat dumneata. La câte materii ai foarte bine? La 15, i-am răspuns. În dreptul numelui meu, profesorul puse suficient și am ieșit de acolo amețit, acoperit de rușine. Am ieșit de acolo, apoi nu a trecut mult și am plecat la Murievu. Iată-mă aici, singur cuc. Dracu știe ce se întâmplă în cazul rănirilor directe. Când însă aici, în fața mea, pe masa de operație, stătea întins un om căruia îi răsăreau într-una clăbuci în colțul buzelor, mi-am pierdut eu stăpânirea de sine? Nu. Cu toate că pieptul îi era făcut ciur de alice de vânătoare și se vedea plămânul, iar carnea atârna fâșii. Și nu m-am făstăcit deloc. Peste 6 săptămâni am făcut ieșirea și a plecat teafăr. Când eram la facultate, nu m-am învrednicit odată măcar să țin în mână forcepsul. Iar aici, tremurând, cei drept, l-am aplicat într-o clipă. N-am să ascund că pruncul venit pe lume arăta cam straniu. Jumătate din cap era umflat, vânăt sângeriu, fără ochi. Văzându-l, am simțit că mă ia cu frig și am ascultat ca prin vis cuvintele de consolare ale Pelaghiei Ivanovna. N-are nimic, doctore, i-ați aplicat o lingură drept în ochi. 2 zile în șir am tremurat ca vargă, după care capul căpătă un aspect normal. Ce plăgi am închis cu suturi, ce pleurezii purulente am văzut fiind nevoit ca să le lichidez, să deschid coaste, ce cazuri de pneumonie, de febră tifoidă, cancer, sifilis, hernie, hemoroiz, sarcom. Am deschis cu însuflețire registrul de consultații ambulatorii și timp de o oră am stat să număr și am numărat. Într-un an de zile, până la ceasul de seară, văzusem 15.613 bolnavi. Numai la 200 din aceștia starea nu se ameliorase și muriseră 6. Am închis registrul și m-am dus târâș la culcare. După ce am sărbătorit jubileul meu de un an de activitate, la 24 de ani ai mei, stăteam întins în pat și, adormind, îmi ziceam că am o experiență uriașă.
De ce aș putea să mă mai tem? De nimic. Am scos boabe de mazăre din urechile plozilor. Am tăiat și iar am tăiat. Am o mână neînfricată. Nu tremura. Am văzut fel de fel de nazuri, de uneltiri și am învățat să înțeleg vorbele muierești pe care nimeni nu le înțelege. În ce mă privește, mă descurc în ele ca Sherlock Holmes în documentele misterioase. Somnul se apropia tot mai mult. Categoric, am mormăit, adormind. Nu-mi închipui să mi se aducă un caz cu care să nu mă pot descurca. Cine știe, s-ar putea ca acolo, în capitală, să se spună că fac felcerism, n-au decât să spună. Lor le convine, stând în clinici, în universități, în cabinete radiologice. Aici însă eu sunt totul. Țăranii nu pot trăi fără mine. Cum mai tremuram altădată când auzeam ciocănind la ușă, crispat tot de frică. Pe când acum? Când s-a întâmplat? Păi să tot fie o săptămână, taică, 7 zile, drăguțule. I-a ieșit și muierea se porni să scâncească. Pe fereastră se uita o dimineață cenușie de octombrie, dimineața primei zile care deschidea cel de-al doilea an al meu la Murievo. În ajuns seara mă făleam și mă lăudam înainte să adorm, iar de dimineață stăteam îmbrăcat în halat alb și mă uitam și mă tot uitam făstăcit. Femeia ținea în brațe, ca pe un butuc, un băiețel de 1 an și băiețelul avea ochiul stâng lipsă. În locul ochiului, dintre ploapele subțiate, întinse, se zărea, ieșind afară, un fel de minge galbenă cât un măr nu prea mare. Băiețelul urla chinuit, măsa scâncea și eu m-am făstăcit. Îl examinam din toate părțile, învârtindu-mă în jurul lui. Demian Luchic și una din moașe stăteau în spatele meu fără să scoată o vorbă. În viața lor nu văzuseră ceva asemănător. Ce-o fi asta? Hernie cerebrală? Totuși copilul trăiește. Sarcom? Prea moale pentru sarcom. E o tumoare cum nu mi-a mai fost dat să văd, de apucă groaza, nu alta. De unde s-o fi dezvoltat? Din locul unde fusese ochiul. Sau poate nici nu a avut ochiul stâng, în orice caz, acum nu l-are. Uite ce i-am zis cu însuflețire mamei, va trebui să-i scoatem, să-i tăiem drăcia asta. Și îndată mi-am imaginat cum am să fac o incizie pe ploapă. O desfac și ce să o fac după aceea? Și dacă vine din creier? Pui drace, cam moale s-ar putea să fie creier. Unde să-l tai, sări muierea plină de spaimă? La ochi nu dau voie. Și cuprinsă de groază, se grăbi să-și înfășoare copilul în cârpe. Care ochi? Nu vezi că n-are niciun ochi acolo? Am explicat pe un ton categoric. Privește și dumneata, unde să fie? Copilul dumitale are o umflătură ciudată. Dă-i matale ceva picături, mă rugă femeia îngrozită. Îți râzi de mine, femeie, sau ce? Care picături? Aici nu ajută niciun fel de picături. Cum vine asta? Să rămână, va să zică pruncul meu fără ochi? Dacă îți spun că n-are ochiul stâng? Acum 2 zile l-avea, strigă disperată muierea. Draci, nu știu, l-o fi avut, firar să fie, numai că acum nu-i. Și dacă e vorba pe așa, știi ceva, drăguță, du-l pe pruncul matale la oraș. Uite, chiar acum, du-l acolo la spital, o să-i facă operație. Demian Luchici, matale, ce spui? Da, zise felcerul grav și concentrat, neștiind nici el ce să spună. E o drăcie nemai văzută. Să-l taie la oraș? Făcu și mai îngrozită femeia. Nu dau voie. În cele din urmă plecă de la noi, ducându-și o draslă cu ea, fără să ne îngăduie să ne atingem de ochiul cu pricina. 2 zile în șir mi-am stors creierii, am tot dat din numeri a neputință, am scotocit în bibliotecă, am examinat niște planșe unde erau înfățișați plozi cu bășiți ce se ițeau în locul ochilor. Drace! Iar peste 2 zile am uitat de copil. Trecu o săptămână. Ana Juhova! Am strigat numele bolnavului ce urma. Eram la orele de consultații. M-am pomenit cu o femeie surâzătoare, veselă, cu un copil în brațe. Ce te doare?" i-am pus eu întrebarea obișnuită. Mă ia cu junghiuri în șale și nu pot să răsuflu," îmi spuse muierea zâmbind zeflemitor. Glasul ei mă făcu să tresar și să o privesc mai atent. Mă recunoașteți?" mă întrebă batjocoritor. Stai, așteaptă, ce e asta? Stai puțin. E copilul ăla. Țineți minte, domnule doctor, ziceați că ochiul nu-i și că-i musai să îl taie." Am rămas stupefiat. Muierea mă privea triumfătoare, ochii îi jucau de râs, iar în brațele ei ședea tăcut pruncul și privea lumea cu 2 ochi căprui. Nici urmă de bășica aceea galbenă. Vrăjitorie curată, mi-am zis, mirat la culme. Apoi, venind puțin în fire, am dat cu grijă la o parte ploapa cu pricina. Plodul se porni să scâncească, încercă să se smulgă, dar am apucat să văd o cicatrice minusculă pe membrana mucoasă. Asta a fost. Numai ce am apucat atunci să plecăm de la matale ca și spart.
Lasă, femeie, nu mai povesti, i-am zis stânjenit. Am priceput despre ce a fost vorba. Și matale ziceai, ochiul nu-i. Cum vezi, a crescut la loc acușa. Și muierea chicoti bătându-și joc de mine. Am priceput, naiba să mă ia. Pe pleoapa de jos se formase un absces uriaș, a tot crescut și împingând ochiul l-a acoperit. Apoi a spart. După ce s-a scurs puroiul, lucrurile au intrat în normal. Nu, niciodată, nici chiar atunci când sunt pe cale să adorm, n-am să mor măifălos că nimic nu mă mai poate impresiona. Nu, a trecut un an, va mai trece unul, tot atât de bogat în surprize ca și primul. În concluzie, trebuie să învăț cu minte, docil. 1926. Ați ascultat romanul Garda Albă și povestiri apărute sub titlul Garda Albă, editura Minerva, Biblioteca pentru Toți, București 1988. A citit Maria Enache, mai 1990.